Și bine v-am regăsit la un nou live stream în care vreau să fac un anunț. Vreau să fac un anunț mic, scurt, un anunț mic, scurt. Vreau să anunț că, deși astăzi este o zi frumoasă pentru România, o zi istorică, stați așa un pic, am zis un băiat să fac case opening la el pe cont și uitasem să-i răspund aici că mi-a scris pe general și nu mai știu ce Instagram are. Deci vreau să fac un anunț astăzi. Vreau să anunț așa că, deși astăzi este o zi istorică pentru România și joacă echipa Nexus Gaming, eu mă dezic de această organizație falsă care m-au tratat ca pe ultimul streamer, care, deși eu i-am susținut și în momentele bune și în momentele rele, mă fac să stau cu acest tricou vechi cu nume fake pe spate, da, deși măcar Jaxi mi-au nimerit doar un J din nume, da, și nu am și eu cum să am tricoul nou, da, adică urât. Nu se fac astea. Nu știu la cine ar trebui să ajungă clipul ăsta să se rezolve această situație, da? Dar urât. Ce e asta? George TV. Asta este, frate. Nu s-a putut, nu s-a dorit, nu s-a vrut, da? Deci eu am încercat. Am făcut react la clipuri, la de-astea, dar nu s-a vrut, frate. Las. Aștept mesaj. Hyper Spirit, Infinite, All Stars. Aștept mesaj, da? O să fac transfer. I-a rămas micul bătrân după multe șoarme și laudație. Pe bune să mor, pe bune. Asta este. Atât vreau. Nu știu. Puteți voi să dați tag-uri, clipuri, să trimiteți acolo sau... Las. Nu mai zic. Asta este, frate. Asta este. Dacă nu s-a vrut, dacă nu sunt dorit. Dacă nu sunt dorit, frate. Cine e George? N-am ce idee să mă frații mei, nu știu cine e. L-am tras pe dreapta înainte de calificare, ești nebun la cap. Și ăsta forțat, tricou forțat, vă dați seama, nu era pentru mine ăsta, adică nu vă gândiți, ești nebun la cap. Această donație de n-a apărut nicăieri, dar apare pe live. Salut, donație. Salut, frate, punctual. Bă, în primul rând am programat live-ul de ieri și în al doilea rând cer și o scuze, adică n-am avut ce să fac, ești nebun, n-am avut ce să fac. Am pus la sală și am mers acasă și am dat drumul la live și m-am schimbat și repede, că era urât să dau un chiloț aici să astea, și ce zic? Deci, chat, avem astăzi o zi istorică. Începem în prima zi cu Vitality 13 luni trece de rege. Aia zic, te pup, dragă, să rămână mult pentru toată seria. Dacă nu ai vreo 10 kg la sound câștigai tricou, nu mai zic, frate, nimic. Deci, chat, very important day today. Începem cu românul nostru Volt, Sebi. O să vorbesc și cu Rob, să vedem ce program au GamerLegion în perioada asta. Dacă, cum îi spune, n-au treabă după, deci dacă se califică GamerLegion și mai rămân o zi, măcar două, o să vorbesc cu Volt, poate face un podcast, să-l cunoaștem și noi, că are deja o grămadă de luni de când joacă la tier-ul 1 aici.
a ajuns și în sferturi la Major și ar fi interesant să-l cunoaștem, să vedem cum a ajuns acolo, istoric, tot ce trebuie, cum merge echipa. Trebuie să vedem, aș vrea să facem un podcast cu el, dar să vedem ce program au. Ce program au acum, după care următorul meci, bineînțeles, îl vedem pe Regele Donk versus Ens. Da, Regele Donk. Apropo, vreau să fac un alt anunț pentru toți cei care ați intrat pe live. Deci, având în vedere că astăzi este o zi din nou importantă, am făcut acest fantasy, am dat drumul și la liga mea fantasy, Jaxy Fantasy League aici și nu mă așteptam să fim nu mai știu câți jucători suntem, aproape 1000 de oameni, da, 995, pentru că ne-am făcut 1000 de oameni, nu știu dacă mai puteți să faceți fantasy acum, dar Nexus Mafia 5 euro să-ți cumperi tricou. Lasă, frate, că o să-l cumpăr și o să scriu pe spate Nexus Mafia, da? Pentru asta. Deci, urât, nu se fac astea, da? Nu se fac astea. Se putea un tricou, o atenție, la obraz. Măcar la prețul de, na, știi ce zic, fără profit. Deci pentru că ne-am strâns 1000 de oameni în Fantasy League-ul ăsta, care are loc, v-am mai spus regulile, nu știu dacă mai puteți să vă băgați acum, că am început meciurile sau ceva, dar locul întâi e un skin de $50 și v-am spus că dacă ne strângem mulți, data viitoare să facem, deci pentru următorul Fantasy care o să fie, cred că la Blast, să vedem, sau la Major, o să facem, pentru că ne-am strâns acum 1000, o să dăm un skin de $100, îți dăm un cuțit, merge? Adică acum, pentru că ne-am strâns 995, bine, regula v-ați spus, trebuie să intrați cu numele de pe Discord și minim 2 români, adică o să vedem cine termină pe primul loc. Momentan sunt eu pe primul loc, că eu am făcut liga, dar după primele meciuri o să se schimbe un pic. Bine? Gogoșare, ce tricou ai? Am aflat cine e George, chat. Chat, am aflat cine e George. E ok, nu face nicăieri, ești de bun. Am aflat cine e George, a intrat pe chat. Eu chiar îl știu pe George. George e un băiat care a venit pe la toate evenimentele. A venit și prin București, dar mare parte la alea, Pinea și pe acolo a venit. La alea a venit și ultima dată țin minte că muncea, parcă zicea că a fost la muncă. Nu mai știu, că lucra undeva în alt oraș lângă ea și a venit și a luat pauză de la muncă, ceva de genul. Și a venit la eveniment, adică e un băiat care chiar susține e-sports în general și cred că și-a dat o comandă de tricou, n-a mai ajuns la el. Și asta este, s-a făcut o românească și na. Na, asta este. Dați un pic să trimit story-ul ăsta pe care l-am făcut. Să-l trimit la aha. Gata, frate. O să tricoul cu numele George și te chema la raion să-l revendice. Mamă, George, să-l dau acum, știi cum miroase? Mamă, n-ai cum să te superi, ești nebun. Mersi frumos. Sieres, Florea Maria, Robert Simion, Robert Dură, Bartec, Mirel, Matrix, Ovidiu, Teo Shadow, Eddie Gamer, Complexul și, bineînțeles, Dodi. Chat. Astăzi, deci ascultați-mă, pentru fiecare victorie pe care o fac Nexus astăzi, pentru că e ceva istoric, pleacă un cuțit. Merge, merge, deal, it's a deal, merge, merge. Pune boostere, bă, da, bă. Ad booster, feeling 22, ăsta îi dăm, dă toate lui Donk, ești nebun. Volt. Avenger. Player gets 4 or more trade kill on a map. Asta e. Avenger, ăsta e Volt. Ăsta e Volt, traderul. Care e mă ăla de sniper, mă? Ce booster se pune în regalii, mă? Bait? Player is traded 4 times. Nu are cum că e sniper, nu prea e trade-uit regalii de obicei. Mai bine făceam Avenger, ești nebun. Asist. Îi dăm lui ăsta. Îi dăm lui regalii. Avenger. Ăsta e trade-ul bun. Ăsta e bun al lui BTN. Bottom of the scoreboard. Bait. Bait. Ersin. Îl băgăm pe Ersin bottom. Clutch. This player survives 5 round or fewer on map. Nu știu să zic, că joacă cu Astralis, nu cred că o să facă save-uri prea multe. E și best of 1.
Best on pistol round. Să avem încredere în Ersin la pistoale, mă. Ce să-i punem? Să-i punem bottom. Are 38% pe bottom of the scoreboard. Nu, mă, punem all asta cu cabiaie. Le-am pus pe toate, nu? BTN, Regali, Volt, le-am pus pe toate. Bun, am pus boosterele. Chat, vreau să salut și echipa Dinamo pentru victoria frumoasă. Te pup, Iani, mersi frumos pentru victoria frumoasă de ieri. Ce ne faci tu, Dinamo? Bă, vezi că chiar a fost atmosfera caterincă pe stadion, ești nebun. Chiar atmosfera marfă pe stadion. Păcat că e cam mic stadionul aici, nebun, tu bionesc. Păcat rău de tot. Pune la liga ta. Păi nu, pe Fantasy League eram, nu? Nu mai pot să-i pun. Nu, n-am pus la liga mea. Vai. N-am apucat să-i pun lui Volt. Hai că aici schimbăm dacă e și punem... Nu cred, n-am apucat să pun aici că începe meciul. Nei. N-am apucat să pun aici, nu! Well, I'll just leave you in that pit. You just fine. You I'll think just about fine. it whilst you analyze Counter-Strike. No, the last remark I wanted to put on is that we're playing Nuke, and I think it's a very good benchmark to see how calm Apex is or how tense he is. Because it's a map where if he is tense, if he's starting to lose sort of the grounding, Ce ai pus aia cu feeling 22? E ceva de dă full boost, ceva de genul, nu For știu. some reason it's a map where his lack of certainty with the game plan shows the more, transpires the more. He will offer himself up time after time after time. Whereas when Vitality is in a very good position, he's way more disciplined, way more organized. He plays off of ZywYY a bit more. He plays off of Spinks and Mini a little bit more. So keep your eye on Apex. And if you want to do a case study on this map, I think that's a good angle to look at it. It's an excellent point because we did see them play Nuke one. Salut! It's an excellent point. Salut, manager de echipă falsă. And I remember covering that game myself. And Da. Apex had 6 rounds in a row where he was shot in the back. 6 rounds in a row where he didn't look at an opponent. E tricou cu George care e păceat George și mă ceartă George. Cum adică George e păceat, mi-a zis că e tricoul lui și a dat bani pe el. Păi cum? Nu ne vezi George, verge tricoul tău, frate, e tricoul tău. If Vitality's like biggest shooters just reach somewhat to the heights of their skill, not even at the very heights of their skill scenes, but you know, if ZywYY's playing an average ZywYY game, if Flames is playing a decent Flames game, and if Spinks can pick his form back up, like this is raw firepower. That how does GamerLegion avoid that? Spinks got to bounce back, but that's the most blanket statement you could ever find. But that is a fact. But I do want to say, hey, is the arrival of Donk gonna maybe scrap ZywYY in the wrong way? Like, hey, listen, I was the best in the world until this guy came around, and everyone's talking about Donk now. So I'm hoping that ZywYY comes back in. Let's go, claim it again. Da, tricou făcut manevra lui George. Vitality. Da, e păceat George, stai liniștit, m-a întrebat ce scrie pe tricou și a zis George, face tricoul meu. Eu omul meu din Iași, George, îl știu, am făcut poză la 3 evenimente din Iași cu el, îl știu. E și mare rău de tot așa dacă vreodată îl super, să știi, l-am văzut, are umeri ca lumea. Dar un tricou alb nu s-a putut, nu cu să scrie măcar Costin pe spate dacă nu Jaxy. The RMR of death with so many stacked teams, and this is a banger to open it up. 100%. I think coming into this tournament, people were very excited about both of the groups, but this is the one on paper that is way more difficult. And ZywYY showing first hand. And he slaps away GamerLegion in the pistol and just makes it look so easy. It's da, erau bune ale albe, da. Era frumos modelul ăla alb. Da. Lasă, frate, lasă, că mi-au scris Hyper Spirit acum, o să port tricou cu el, nu problemă. Ha, ne auzim că a început meciul și omoară Zivo ăștia. N-a început meciul, hai, pa! That's the debut, that's the pistol round special. Can he get the ace? Can they give him it? A început Zivo ăsta să moară Jana. Prima rundă 4 bucăți, ești de bun! Couple pop shots going out, Snacks with the Julies. Wanting to be given a couple of 1v1s here, but he swings back out, and ZywYY will complete it. The full 5. Okay, that's one way to kick off the game, isn't it, Vince? Little ace up the pocket. He's got the bling around his neck and on the server. Outrageous. It's just how simple he makes this look. Like that's one of the best, I suppose, compliments you could give a player of this kind of stature is he makes Counter-Strike look easy.
And obviously we all know from trying to land pistol headshots ourselves, us mere mortals, that is not the case. And yet ZywYY's out here just smurfing in every single game he seems to play. 5 kills. L-a dus Mihaița la Hasan 100%. Already. You also felt as well, Jackie, that for GamerLegion Mamă, e tuns Snack, zici că l-am tuns eu să moară Jana. I-a băgat cea mașina la mișto în cap. Would probably have to be like a really good start, break down that economy, early doors for the CTs, try and make them sweat, get ZywYY off the AWP as long as possible. Well, so Nexus la 1-0 joacă cu Vitality, nu cu mouse, parcă. Parcă cu mouse văzusem eu că joacă. Recomentatorul suprem a zis că vine la... A zis că vine la zi. La Navi, la Nexus a zis că vine. No one coming his way just yet. For Vitality, obviously, not much of a reason to go running into the low investment you know GamerLegion are going to have. You don't want to put yourself in a direct line where those pistols will ruin you. So they hold back, just waiting for the push. Spinx is armed with the MP9 as well. So if they go bouncing in through the heart, they'll probably have a bit of a rough time of it. First one to fall is Snax. Și de-a tras zivul ăsta să mă arăjea în prima rundă, incredibil. First to feel the effects of Spinx's MP9, that's money in the bank as well, and the other MP9 is also positioned here on the squeaky side. Nexus, bă, so you're looking at dollar bills. Poate să înceapă, depinde de meciuri, poate să înceapă și la 3 și un pic, poate să înceapă și la 4 și un pic. Mai dați câte o geană pe stream așa, adică că nu vă mai zic că de viață mă întrebați de orei, era nici schedule, adică poate să înceapă și mai devreme și mai târziu, depinde de meciurile dinainte. Adică de-aia zic, stați geană că, na. Great for a confidence builder. Yep, ideal. Interfațele mi se pare superioară? De ce? Mi se pare aceeași de mult, mi se pare mai inovativă asta de la PGL. Și ai și toate informațiile, doar că e mai minimalistă. Adică aia de la SL e... Uite. Adică și aici când e best of 3, sub bara asta din centru, sub bara asta de aici, apar hărțile și tot ce ai nevoie să știi, îți scrie runda și tot ce vrei aici în stânga și aici pe HUD ai absolut tot ce vrei, adică e doar mai minimalist, atât nu mi se pare neapărat că e superioară, inferioară sau... Cea de la Blast e cam la fel ca asta, vrei să te min, doar că e alt design, adică cam la fel, același, mă rog, doar că e orizontală, dar tot așa minimalist, rotunjire, pedale, adică foarte asemănătoare. Ăsta e trendul de HUD-uri din ce am văzut. Adică toți și Blastul care l-au făcut pentru Major și PGL-ul, cam tot în zona asta de minimalist s-au dus. Așa, bravo, Acor. First hand, a solid shot from Acor. As ZywYY is there to repel and thwart the oncoming T's. Tons of damage to two of them. Volt narrowly escapes with his life down in the secret. But he alongside Isaac below the 20 HP threshold. Going to be feeling the effects of this round already. 55 seconds left on the timer. And although they've got downstairs, they're a bit isolated. Kio's the one healthy player. Da, mă rog, și avantajul aici că se văd mai bine skin-urile. Bă, mi-e place HUD-ul ăsta, mi se pare mișto, adică m-am uitat deja, ne-am uitat deja împreună în vreo, cred că, nu știu, 10, vreo 20, aproape 30 de ore ne-am uitat la HUD-ul ăsta, mie mi se pare nice, plus că singura problemă pe care eu aveam și de care s-a ținut cont, dar nu cred că din cauza mea, s-a ținut cont așa în general, cred, adică cineva a dat feedback la PGL și, uite ce viața au ăștia, n-am șanse. Sebi, alea tale, Sebi. Au fost faptul că aveai procentul la armură, care n-are niciun sens, adică armura e irelevantă cât ce procent ai. Contează o rundă la 100 de meciuri ce procent ai, să zici, dacă îți recumperi armură sau ceva, adică lasă-ne Jax că ai nebunit în Counter. Belgian, Swedish and Romanian parts of this piece, and I believe their coach also hailing from the UK. Deci tu ai intrat la mine pe live la ora 1:09 într-o zi de luni când ai școală, muncă sau altele, să-mi zici că am înnebunit într-un counter. Bine, băi, Alex, băi. Păi da, asta zic, adică au scos procentajul de la armură, că chiar nu era important, adică nu contează. Nu, e vacanță, da, sunteți așa mulți la ora asta, bravo, băi, frate, bine v-am găsit, bă, astăzi 10 ore pe live, luați-vă de mâncare, chipsuri, popcorn, de toate. Astăzi toate echipele, deci noi avem 7 români în grupa asta. Joacă Nexus, joacă GamerLegion aici cu Volt și este și regali cu OG.
toate echipele astea o să joace minim 2 meciuri, adică 2 meciuri o să joace. Că se joacă sistemul ăsta, e sistemul care oarecum parțial, ca și regulă, o să fie sistemul de la Champions League din anul următor de la fotbal. Se numește Swiss, doar că la Champions League o să fie cu mai multe echipe, adică echipele joacă cu alte echipe care au același record. Acum fiind prima rundă, toate au 0-0. Dar în runda următoare o să fie 8 echipe care au 1-0, care au câștigat și 8 echipe care au pierdut. Deci astăzi vedem runda de 0-0, runda de 1-0 și runda de 0-1 practic. Astăzi avem, nu știu, trecut am făcut vreo 10 ore în prima rundă live. Acum să vedem, Cosmine, vezi că ți-a plecat berelocul. Doar zic așa, na. Doar zic așa. Bea o bere și mamă, o bere la ora 1, nu? Frumos, frate, ai început săptămâna corect. Face surpriza Nexus. Bă, din punctul meu de vedere, totul e mental la Nexus. Pentru că e mult mai ușor să fii Nexus decât să fii Astralis în punctul ăsta. Presiunea e mult mai mare pe Astralis decât pe Nexus, mai ales după ce au ratat Katowițele sau ce au făcut la Katowice. V-am nici n-au prins Katowițele, parcă, nu? Sau? Da, n-au prins. Deci, na. Hai să vedem. Nu e important procentul armorii, că mi se pare că doar de pe la... Trebuie să ai sub 40, sub 30 ca să devină armura mare cum ar veni mică, știi, la modul... Adică trebuie să ai armură foarte, foarte puțin ca să poată să-ți dea un glonț în cap să te moară, adică să nu-ți mai țină armura și atunci nu merită că... Foarte... Cât trebuie să stai 7-8 runde în viață ca să ai armură puțină. Adică chiar a fost la un moment dat un... Se făcea la începutul jocului, când jucătorii nu erau așa disciplinați pe partea de buy, se făceau foarte multe statistici de-astea legate de cumpărarea armurii inutil. Și atunci, na. I think one of the worst things that you can do to Vitality is to show too much respect. Sometimes you have to get in their face, make it a little bit chaotic, a little bit messy. If they sit back and play respectful each and every round, you're going to get picked apart from some of these heavy components. And Spinks goes in for two, locks down main with a third and a fourth as well. And the Israeli narrowly missing out on the ace. But he's put this round into the pocket of Vitality. It's up to Volt to try and pickpocket this one away and run Zentrix, mersi de membru, Sprexi, DSM, mersi frumos, că vorbeam cu Ang și v-ați luat toți membru atunci, ești nebun, să rămână mult de tot, băieți, vă pup, mersi frumos de susținere. Hai, Volt, pun la 5-ul tău. This is a solid attempt from Volt, already shutting down 2, Apex dropping to 19 HP. Trying to bypass that smoke as well, but he's being tagged up through there. Down at 24, he's going to fall, but he also only has 15 seconds. And he's about to get swept in from Flames on the backside as well, but Apex denies that. Nice try, but Spinks with a lightning 4K. That was absolutely magnificent. Da, Astralis au ieșit 0-2 la play-in, adică... Cred că ne vedem Dinamo din B, chat are o viitor. Cum adică, bă, Dinamo din B are o viitor? Au 2 victorii și chiar joacă bine, vrei să te mint, au jucat bine și cu Rapid, au jucat bine și cu Craiova. Eu chiar sunt optimist după ce am văzut ultimele meciuri de al lui Dinamo, no joke. Chiar sunt optimist, sincer. Adică singurul meci prost pe care l-a făcut Dinamo Real anul ăsta a fost cu Petrolul, care a fost după pauză și veniseră transferurile alea și nu erau pregătite așa că decât fizic și așa, dar eu zic că e bine. Oh, dar ce timing-urile astea lasă mă frumos. GamerLegion unable to survive the onslaught towards the outside. Yeah, you're just seeing the superior aim like really come to the forefront, but it's a massacre. It's a slaughter. It's 6-0, and they're making it look pedestrian. They're just chilling. They're vibing. And I think that previous 4K from Spinks kind of highlights one of the problems here. Nu se știe dacă minus Boros. La Nimp e confirmat că au rămas doar 2 jucători. Alex și Curez. Să vedem cine o să vină. Au apărut niște discuții de-astea că ar putea Nip să-l cumpere pe Simple, ceea ce s-ar putea. Mai erau unii care ziceau de Simple că o să revină Sniper la Navi, dar nu știu, mi se pare că prea devreme să discutăm asta, adică se poate întâmpla orice, dar din punctul meu de vedere nu cred că Simple va reveni altceva în afară de Sniper. Se pare că Sniper la ce meta se joacă în momentul actual și la cât de avansat e meta-ul, ai cel mai mari șanse să fii star player. Sniperul e bun, pick advantage-ul nu mai e așa de mare. Deci joci când vrei cu armă, uite-l pe Zivu, să joacă și cu armă și cu Sniper când vrea, adică 100% nu o să revină Rifler. Simple. Nu merge la Cloud9, nu o să meargă cu rușine echipă. Asta dacă nu mai schimbă aia jucător, dar nu cred că n-are, da. Adică ce, să-l arunce pe axile, să vină el poate. Să zici că rămân, dar tot ar fi 3 ruși și n-a zis că nu vrea să joace.
He gets the info as well, so knows exactly where they are, Vince. Nexus joacă pe stream A sau B. Streama mi se pare cu Astralis, streama. Pe stream-ul ăsta joacă. Uite, dacă meciul ăsta se termină repede, o să înceapă mai devreme Nexus. Depinde și de următorul meci, că e running schedule, adică se merge repede. Jaxy, Simple, Monesi sau Donk, pe cine preferi? Simple, Monesi sau Donk? Sunt jucători diferiți, nu pot să compare, adică... Donk e rifler și entry, Simple și cu Monesi sunt sniper. Comparație între Simple și Monesi, dar Simple e inactiv de multe luni. Momentan nu știm ce nivel are la CS2. Nu poți să te iei după mixuri și de alea, că uneori la mixuri se joacă la mișto, alteori ești de viață, adică la modul depinde. Să vedem, de Simple discutăm și când revine, discutăm la 2-3 luni după ce revine. Că e greu când iei pauză de la competiție, oricât de bun ești tu, când revii nu e așa ușor, asta dacă nu ești device. În apele Pakistan contractul lui Bit, nu știu, astea sunt niște discuții de n-a confirmat nimeni, nici n-a infirmat, nici n-au confirmat, adică depinde de, de-aia zic că totul depinde de major din punctul meu de vedere. Continuitatea echipei și tot. Mamă, că trebuie măcar un entry ceva. Oh, that could come back to haunt them. Dacă face Simple rating 9. Nu știu, mă, bă, e greu, mă, nu e chiar așa. Trebuie să înțelegeți că nu e chiar așa. Merge pe W par. I don't think we've seen him with a single sniper in this game. It's been all assault rifles and of course that ace in the pistol round as he moves to 15-1. Perhaps all of this hype about Donk has got him wanting to step up his game and show everyone that he's still the best on the planet. And there's another one to add to the collection. Is he able to get a second ace? He doesn't look like he's in the right position to do so with Stacks and Volt outside. Cred că între Zivu și Donk se dă anul ăsta. Bine, și Monesi are șanse reale. Ăștia trebuie să bată anul ăsta pentru locul întâi. Nico nu cred, nu pare. Uite și când scapă în rundă de asta 2-3, 1 viață. Apex știe, îi mănâncă. Uite, face trecă discipline moară pe unde aici. Dacă pierde GamerLegion, nici echipă nu e descalificată. Sistemul suis, vă repet, sistemul suis este felul următor. La 3 victorii te califici, la 3 înfrângeri ești descalificat. Asta este prima rundă. Deci dacă e prima rundă, ce înseamnă asta? Că n-au mai jucat niciun meci înainte. Deci e clar că au 0-0, nu? Gata, hap, ce mi-ai trimis? Mersi. Mi-ai dat link? Ok. Hai că ajunge meciul ăsta, cred. Nice. That's the starting point. That's what you're going to have to work with when we go into that second half. Nu pot să cred, mă, chiar mi-au făcut tricou, mă, ești de bun, dar nu mi l-au trimis. Trebuie să punem un story în care revenim la... Trebuie să punem un story în care revenim, asta este. De-aia mă sunase și Vlad. LOL, chat, acum dacă scriu numele pe Steam, mai poți să faci 3? Asta este sistemul care a fost și la Worlds. E suisul, mă, frate, suisul e de bă, ăștia care urmăriți Counter-ul, eu zic să nu vă mai dați, adică nu vreau să vă jignesc, vreau să înțelegeți că nu o zic cu răutate, dar dacă aveți o părere despre niște jucători și vă dați cu părerea despre niște jucători, ar trebui măcar să știți cum funcționează sistemul suis, pentru că e din 2017, adică nu e un sistem nou. Bă, are 7 ani sistemul ăsta, au fost 11, 12 major-uri. Cred că 11 sau 12 major au fost, că n-au fost vreo 2 ani în care un an nu s-a făcut și un an a fost doar unul sau ceva de genul. Dar băi, din 2017, adică sunt ani buni de când e sistemul ăsta. Noi avem aici discuții, dar la toți trebuie să le explic de fiecare dată care e sistemul ăsta, adică încercați să... Un mic research, că vă ajută dacă învățați Iisus, că la anul e Champions League și mă gândesc că fotbalul urmăriți o parte din voi. Mai lua vreo... Chiar are 7 ani de când e sistemul ăsta, no joke. Na, ore ăla zice că e Pogba să mână, bă, vezi că vorbeam cu Andu ieri, eu ziceam că e Tchouaméni care are body type-ul lui Tchouaméni, criminal, na, ore ăla să mor, na, ore, criminal, e incredibil, nu mi-a venit să cred că a greșit o minge, ești nebun. A dat o singură dată pe lângă minge în careu atunci când a jucat fundaș și în locul lui Omau ăla s-a accidentat și n-a mai avut să facă schimbări și au jucat în 10 oameni. Bun rău, ești nebun. Oricum după meciul ăsta facem o simulare să vă mai explic un pic, că probabil sunteți jucători noi care ați intrat și n-ați mai văzut, n-ați înțeles formatul.
O să vă explic sistemul și vă mai fac, intrăm pe simulatorul ăla, să înțelegeți cam cum ar putea să se califice Nexus, ce meciuri ar avea, ce da, să te pup, David, bine ai revenit, să rămână mult. Da, nici schimbă rosterul, rămân doar 2 jucători. Alex, că au dat bani, el a investit în el, e fostul gâlă de la Movistar. O să rămână rest care e star player-ul echipei și dintre jucătorii care chiar au jucat bine, indiferent de cât de PGL a fost echipa. Pe Hedrick l-au aruncat că e sniper jale. L-au aruncat și pe config, care e inconsistent și, mă rog, inconstant și l-au aruncat și pe setup, care cam moaște așa un pic. Face pe zic devine Swiss, da. E diferit un pic, nu e chiar Swiss de la Counter, că e Swiss cu 32 de echipe, acolo mi se pare că te califici la 4 victorii sau nu știu care e faza. E mai complicat Swiss-ul ăla încă, nu l-am înțeles exact în totalitate, adică e tot Swiss, dar cu alte reguli. Obviously, GamerLegion at least taking that pause, that's setting them up for this round when they have money once again. They can reinvest, actually have the weaponry to try and change fate and do something a little bit different. Un pic mai deștept pare Gnaure ăla. Bun, foarte bun. Foarte bun. Adică are niște meciuri pe Liga, chiar să mor, mi se pare că e ok, chiar ok. Și golul marfa, adică chiar am rămas impresionat și Andu de Andu, care îți dai seama, full undercover, spion direct, dar chiar bun. Mi-a plăcut. Sper să nu vedem. GamerLegion. It shows he is mortal after all as Kios pushes the bullet between the eyes. One of the best opportunities the GamerLegion have had is a 4-on-4, but they've managed pentru Guild Eagles cu mouse, vai de capul meu, iar au păstrat straturile Guild Eagles ăștia pentru meciuri. Wow, ne uitam acolo oricum după. Ba, pe la Real am văzut niște licuri ca ar fi semnat, dar nu știu ce să zic. Joace între echipele care au același record? Da. După prima sunt 16 echipe, 8 meciuri, adică și o să fie 8 cu 1-0, 8-0-1. După care se combină, o să fie cu 2-0, cu 0-2, cu 1-1 și tot așa. Tot ce trebuie să știți voi, în afara faptului că echipele joacă mereu alea între ele care au același record de rezultate, n-ai voie, sunt două reguli. N-ai voie să joci cu echipa, o atenție, n-ai voie să joci cu echipa cu care mi-ai jucat odată la același rezultat și tot timpul meciurile de calificare efectiv de eliminare sunt best of 3, adică care sunt meciurile de calificare? Dacă te califici la 3 înfrângeri sau la 3 victorii, meciurile de calificare sunt așa, la 2-0, la 2-1, la 2-2, meciurile de eliminare sunt la 0-2, 1-2 și bineînțeles la 2-2, care ești de calificare și de eliminare, înțelegeți ce vreau să zic. Deci calificarea, doar calificarea și eliminarea se joacă best of 3, în rest best of 1. Te pup, Bolo 7, că am mers de membru. Da, Guild Eagles sunt foarte bune, da. For that to be the round you lose as well. Oh man, the timing of it. You both walk past each other in the smoke. Jump straight on it. Bă, la Major au jucat bine pe Nuke versus echipa asta, dar aparent aici e altceva. Some soul crushing ones sprinkled in there again as well. Da, am văzut că a venit și ăla, Selmani sau cum îl cheamă. Era în lot chiar pe Instagram, dar pe Facebook n-apărea că e în lot. A venit și ăla, mai venit un fundaș care cred că o să ia locul lui Patrick. Pare că e bine la Dinamo, ci că le și dau bani mulți la ăștia, la străini ăștia. Bravo, Snax. Hai mă, măcar, dar luați-le pe astea 12 pistoalele și 10-5 se joacă. Astea 12 pistoalele. They do at least have the opening pick. Spinks gets aggressive through Squeaky and pays the price for it. The toll will be e vreo șansă să vedem Vitality vs Spirit? Ne uităm pe breche, da, e o șansă. Cred. Nu cred că au. I don't believe we've had a 13-0 at the RMRs just yet. Depinde de rezultate, unul. GamerLegion will be desperate to make sure that they don't make history in that regard. Avoid that timeline if possible. Oh, Apex would love to make that happen though. And he's just going to wait on the edge of the smoke. GamerLegion at least found an opening crack into this round. Da, am zis că le dau 15.000, zicea pe la televizor că ar fi cineva care își 20.000. Adică 15.000 pentru Dinamo mi se pare la lume ești bun. Dashes the nade, that will slow him down, but only a tickle of damage inflicted onto Volt. They fragment the push going in from either side. Mamă, ăsta e jos acum, mamă. Bravo, Sebi. Bravo, Sebi. Nu-mi dau seama unde e ăla, e na, Snax e na. Trebuie să stea cheos ăsta ascuns, mamă, știe Mezi ăsta pe Snax. He suspects there's a flank coming, but the timing on the turn doesn't work. Snax does pick it up, and it's down to the 1v1. ZywOo spams through the door, holding back the wave. It's all about the peak on this. He's trying to battle back, toying with the door, spamming into the chest, but falls short.
Another round secured by Vitality, yet to drop a single one, and the frustration has got to be at an all-time high. Probleme și Matei, mersi frumos Love că ai that from venit. Apex. I mean, one thing you cannot levy at him. Obesc Cosmin, Andrei, Ilean, Cristian, mersi de follow, băieți, mamă, e rău, bă. Always wearing his heart on his sleeve. His emotions are always at the fullest. You hear that? Let's go, guys. They're 11-0 and he's still trying to hype them up, keep the energy good and high. And yeah, it's a complete reversal if you're on GamerLegion. You're going to be devastated. The last 2 rounds could have been yours. Mamă, dar și ei bară pe mouse, bă, 9-3 Guild Eagles, băi, chat, bă, ce se întâmplă cu începuturile astea așa de best of 1-uri? Vai. Oricum e mai tare grupul ăsta aici, nebunii mai de urmărit. N-am mai făcut live sâmbătă, chat, că parcă erau numai ruși, numai de-alea. M-aș fi uitat la Eternal Fire, dar am zis să mă odihnesc, că astăzi avem, adică să avem și la census și toate alea. But that was a beautiful couple of kills from Mezzi. Also, locking down the decon angle allowed ZywYY to fully focus his attention over on that side. So Mezzi, really the MVP of that round. Deci suntem un neam de hater, Jaxy. Nu știu, Bale, că mi-a zis că am înnebunit în CS și acum zici, dai ca și cum suntem neamogen. Na, nu știu ce să zic. La început m-ai luat așa că parcă te-am înnebunit cu counter-ul și după o dai așa. We knew this was always going to be a very rough opening game for them. Never easy. Crazy as well. Ziceai tu bine că la mărul 12 poți să-i strâng de perete. Da, pana mea. E important să începi bine la mărul 12. E important, adică la mărul 15 aveai mult timp să revii, știi, îți dai seama. Aveai, adică 12-3, 11-4, se jucau multe runde. Gândește că aveai 11-0, la mărul 15 mai aveai 4 runde de jucat aici. There is an instantaneous trade as ZywYY again battles back and they're adding to that kill tally now. Acorn back towards the vent. Ooh, takes a little snapshot straight to the foot. There's 2 versus 3. ZywYY's looking so on the money at the minute though. You just can't hold him back. He's just unstoppable. 23 cu 2 Zivu, bă. 23 kills in the first half. Back in MR15, care e faza cu setup-urile pe care le joacă, mă, că nu merge ok. Au avut niște procesoare mai vechi, 5950X, care, mă rog, nu merg rău neapărat, dar ei au făcut upgrade la 360 de Hz și ca să ai gen procesoarele alea cu 360 de Hz era cam la limită, în mod normal. Valve au băgat un update săptămâna trecută care au distrus FPS-urile, adică au scăzut 25% din performanță. Doar că după prima zi de RMR, mi se pare, sau a doua zi de RMR, au băgat un update că au refăcut problema cu FPS-urile, adică FPS-urile au revenit la normal și au făcut și upgrade la procesoare și acum e all good, adică sunt bune și procesoarele sunt... Au 360 de Hz aici. Că ăla zice că s-ar putea să investească merge al CS, că nu, cred mă, nici el nici Siriac nu se investească dacă nu să fie stadion. Hai că dacă se bagă Siriac acolo să miște un pic lucrurile, să se dea drumul la stadion ceva, nu știu exact care e blocajul pe acolo, vorbim de așa, dar așa nu, fără stadion nu se investească, că nu merită financiar, că să-ți vină lumea la stadion înseamnă un aport foarte mare de bani, adică... Gândește ce înseamnă să-ți vină, poate să ai un stadion de 20.000 de locuri să fie sold out, alta e să vii aici la 7.000 de locuri, 7.000 de spectatori pe Arcul de Triunf. Haide, mă. And GamerLegion is still here. They got themselves a 2-for-1 trade early on. A chance to try and stave off the 13-0 and get themselves a bit of success, a bit of confidence. In the meanwhile, they're spilling downstairs, but Acor is here with the USP. Oh, instantly dinked though. And his cranium gets smashed in. Spinks down on the site with the bomb planted. And this isn't going to be easy. Retake the spells defeat if they fail. And Spinks pushes in again with a Glock. He takes a volt of electricity straight to the face and is tasered out. Messi struggling, normally a beast with a pistol, but on this one, he bă, că nu le ia gură ăsta urât, au și smoke și tot, n-are nicio șansă. A deschis și a murit acum, dacă nu-i trage ăsta din prima prin smoke, dar nu cred. Bravo, bă. Haide, băi, cu overtime-ul, băi, frate! Punem un vot scurt. Punem un vot scurt. Overtime, chat, overtime. We'll be picking up at least the 1 round and trying to build into this one slowly and steadily. Of course, there is a long way to go before am pus vot, chat, overtime. But they've at least got their first brick down laid. And also for anyone else as well, it's just one of those where at least you get to flex your muscles a little bit, play a bit of CS into this game, warm up a little bit. Obviously,
grand scheme of things, you want to make yourself feel a little bit better. But like you say, believing in this full comeback, it's really going to be quite arduous for them. So many rounds back to back, you can't make a single mistake. And we've seen the hero plays are working for Vitality. The confidence in each and every one of them is absolutely an all-time high. So those rounds that normally wouldn't be sustainable, in one of them, they would just be able to pick it up. Eagles and the scout as well. ZywOo, actually, interesting, the first sniper that we've seen is the scout in the second half. He didn't run with the AWP. It was A1S's and the AK he picked up early on. Ia asta și overtime, chat, stați liniștiți. Opportunities outside. They also have a good idea that Secret is very possible. Very much an angle they may have to contend with sooner rather than later. It is Snax the man for the job, perhaps. But he'll know that there's at least one set Oricum vreau să vă anunț oficial că nu știu dacă vă interesează neapărat, dar am trecut la full setările lui Donk. Sunt full Donk. At the disposal of GamerLegion, who've gone all in terms of firepower. No MP9s in this round and so far it's working out the treat. Nu mă uit la meci, că e gata. E comeback. Dar anunțați-mă când e overtime dacă e. Bine? E clar, e jucat aici meci. Mă anunțați doar când e overtime. Nu mai. Dați un buz. Un buz dacă se poate, un buz. It's also, you think about the numbers on it. If we were to just rush upper 10 times in a row, at some point, you're not going to kill all of us. At some point, you're not going to be able to hold it back, right? And you kind of have the ability to do that with just how much of a buffer you built for yourself off of just cleanly shutting them down in that first half. So it's always scary. Has to be better than good for GamerLegion on the second half here. That round, though, at least quite nice. You get to find a clean one, finally. Acor waiting for the peek outside, seeing if anyone's going to come his way. Snax switching up the position as well. The double smokes go down to give them control towards Secret. A bit late on the pass to the nades. He will blow a gap into it to peek, but they've held further back, so they bait the wide swing out from the CTs, trying to inflict a bit of damage. Flames getting two, though. It was ZywOo's position that looked like it would see the first bit of action in terms of fragging. Kioz is snaking round the back as it stands. Apex anticipating engagement down and ramp, and it's Acor. Am rezolvat giveaway-ul zilnic. Beginning of the end on the side of GamerLegion. As you highlighted, Jackie, it had to be better than good. It had to be flawless on this CT side, and there have been some gaps, and they've been expunged, they've been exposed. And unless Volt and Kioz can pull off this 2-on-4, am rezolvat giveaway-ul zilnic, chat, semne exclamări giveaway, bine? Come to an abrupt end. Messi and Apex holding the angles down on ramp, and Apex connects to first. Messi round the corner, gets shut out from Volt, but there is Apex again. And Vitality showing up and showing that they are not going to be starting this slow. They're off to a bang. Oh yeah, coming out swinging. Highlight reel after highlight reel. All the frags on each and every one of them looking very clean. Vitality coming out swinging. Far away now from converting this opening best of one, a timeout to be taken. That still seems fortunate. Mamă, uite-i pe ăștia, au întors, ești nebun, incredibil. Incredibil, întorc ăștia, Guild Eagles. I didn't think we'd see them reaggress like that because it wasn't grouped reaggression, it was individual reaggression. So I actually think Guild Eagles, it was quite a fortunate round to win. Nice, don't get me wrong, they did very well, but it wasn't a team effort, it was individuals. 2 secunde, chat, să verific cursa. Să verific cursa, să vedem unde e acest băiat care trebuie să ajungă la mine. Păi... 11 minute, ok. Ia cu 6 zivu, 286 zivu, ferească Dumnezeu, ești bun. Chat, semne exclamări giveaway pentru giveaway zilnic, bine? Vreau să fac o mică modificare aici. And that one's going to feel good because it was another disadvantage situation. You see the thumbs up there from League Ops, so we're talking about a timeout, which we had just had come to its conclusion. Well, win another one of those, Eagles, and you get a break the bank of Mouse. Lurk smoke out. Does it pull the cave player? It seems it has. This main aggression, Rigon's going to get company. Rigon's spots them out. He's actually going to throw a HE. They know there's 2 there, but they can't react because Mouse had 3 bodies outside of main. You can't really react and take space anyway. You can't just thrust yourself into towards a B fight. Hold up, what? They've done the boost. They did the boost long side, right? So he got the pick through the doors. Yeah, we were seeing that from Story in the first week of the RMRs.
Now it's Exertion, trying to get up to his usual antics, but GXX, after finding that pick, immediately went to try and fill that gap, safe from the flash on the tight line. Exertion, is he really going to brave this smoke or just play the fade? They are walking through this. Molotov replaces it. Oh, and Rigon's behind the whole team. All contact into Donut. Didn't see him. Well, now GXX takes another. Both the AWPer on either side of the map, and now strafing out was Synopsy, empty-handed on his exchange. Here comes the flank. Rigon should have them. Torchy turns, nails the shot, great awareness, but there's more. It's Sceneri onto Torchy, 2 versus 2 for the retake. They just smoked off tempo. It's the 2 highest flyers right now for the Eagles as well. 18 each from Flatro and GXX. Can they get this done? Safe now behind the box. Cred că l-a văzut GXX pe ăla cu tine. Find anything else. He's going to have to do the hard clear. GXX doesn't consider it. Yimpat will find him. And that really limits Flatro's options. What can you do? The first is great. Now, to save Mouse is Yimpat. Hiding out behind the side, takes the Ce le faci cu an 4, mâncați și gura ta. Mamă, Mouse, 0-1. Yeah, the A4 supremacy. La cât începe Nexus? Gets 20 kills to his name now, and that's going to be a depinde de rezultat. Nu știu, poate să înceapă și la cum s-a jucat până acum, poate să înceapă și la 3, nu știu ce să zic. Mai vină pe la 3, mai revină pe la 3 dacă vrei să vezi Nexus. It has to come down to a clutch. Damn, and you know GX was doing so much for the boys as well. Then you had the double Bă, dar cum reușiți să scrieți giveaway atât de rău, bă? Incredibil, nu știți cum se scrie giveaway, ești nebun, incredibil. Another tight one, another one down to a bit of a clutch scenario. 3.32 rating. They're just having the best time, you know, just having a conversation, everyone's making eye contact. But this is, it's oamenii nu știu să scrie giveaway corect, mă, incredibil. Vrească Dumnezeu. Yeah, right. Yeah, this is our home. It's where we do our best work. And everyone else is so nervous. Vrească, nu înțelegeam de ce nu merge night bot-ul, ești nebun, dar oamenii nu scriau cum trebuie. Recurring theme for this team is that every other team comes in with this kind of expectation that this is, you know, going to be difficult, that this is more stressful, as Rops put it, more stressful than the major itself, more pressure than the major itself. But look at them, just absolutely amped up coming into this event. And already kind of proving a point to themselves as well as their opponents. Yeah, it's a great scalp to take early, isn't it? Yeah, right. Everyone's going to be a bit even more scared of you now. B-doors smoke. It has to be a B player. Look at the radar. Everybody gravitating over from Mouse. That's a nice nade. Yeah. They're coming in. Roland wants it. Dezătărlație reală și ceva. On the deletion of Sceneri, pushing through off the Cu like-urile astea să facem 2000. Nu știu ce să zic, băieții care au fost la grupa A, da, oamenii adevărați, au făcut like-urile mai multe la grupa A, asta este, nu știu, doar zic, grupa A a fost grupa superioară. Poate, nu știu, puteți să demonstrați că voi cei care sunteți acum pe live, puteți să dați like-uri și să fim peste grupa A, dar pare că suntem mai buni grupa, nu știu ce să zic. Nu știu. Just saying. Impact behind the site. He has to get one. Overlooking over the smoke. Synopsy finds it, but at least one. Still though, Impact stands strong. Nothing here for them. Flatro. Ce le faci Impact? Big round from Brolin and Impact. Yeah, Shui's flash as well in the mix there late. That's going to help things out when that retake's trying to come to fruition. But that was a rough buy. That was an all-in from Mouse. Tu nu ai scris corect? Corect. L-ai spus băieților că Vlad din România? Nu. Nu știam, domnule, să știu, ești nebun ce. Păi, parcă și live-urile din grupa erau mai punctuale, nu știu ce să zic, răsfane. Deci a început la 1, eu am intrat la și 50. Acum... Trebuie să la mări grivei, ok, Trismei, am înțeles, full troll-ul lor. Doar zic. Chat, în cât timp s-a pus Spirit? În cât timp începe Donk, regele? Iubire, faci pe niște paste că m-au luat foamea și m-au luat și nervii. Ok, la și 50 începe. Yeah, this cave position against pistols. Okay. You really want to put yourself I hate in. it against Eco. Yeah, like 5-7. Azi din Spirit și-au bătaie azi. Greu. Just like that! The 5-7! He gets 2! Picks up the rifle as well. Shuik, he's coming for you. He's coming for you. Flatro's feeling himself. Gonna go for the trade or not. Thinks twice. Pulls his jets a little. Stare armură mică, One Flatron, de-aia n-am putut să dea cu ei. Here's a fight. Smoke's gonna fade. Yeah, and Exertion. Ooh, low. Very low. They're both committed. Had an equivalent exchange. Exertion and Synopsy just lay down arms.
If Rigon can find anything. Dacă îi trage Rigon lui Xertion ăsta, dar la omoară cu Xertion. Nu, îl omoară Hans Platter, nevermind. Mamă, și dacă și Molotovul. Towards B, that utility indicates the such. That's an ace for Flatro. This would be something special from Flatro. He's already 24 frags. Ce le faci, Juan Flatro, mâncați și gura ta. Shui will bring him down. Can Rigon and Synopsy finish what Flatro has started? A quad kill. When they came in with just pistols and a hero rifle. Can Rigon and Synopsy piece this together? They're separate right now. And oh, Rigon catches them. That is a horrible, bitter pill for Mouse to swallow. And a beautiful round. Vezi că ziceați de Syuhi, domne, Syuhi, top IGL, top IGL, top IGL. Nu mai e așa ușor ca la GamerLegion să facă fraguri, vedeți? E mai greu un pic acum la tier 1. Nu să mai aveți stațiile așa bune Syuhi, dar în continuare are potențial ca eagle. Eu zic că abia într-un an, așa, un an și un pic, o să devină Syuhi un eagle mai bun. Acum mi se pare că e în learning process, că e altceva la tier 1 față de tier 2. And this shot as well. He felt he was good for the ace, didn't it? Yeah, you really thought. And they're gonna get fired up. Look how close they are now. Oh, beautiful work. Oh boy. Oh boy. This is one hell of a way to start off our second RMR for the EU. Exertion loves this gap. He likes to manufacture. Flatro will put him in his place. Impact pushing through to take him down. Synopsy caught out. Back 10 puts him on low HP. And oof. Mamă, dă Gets off, yeah, by the Galil. The bomb is behind the B doors. GXX has pushed, but cred că e ba, mă, ăștia, sincer, mai păcălesc gildiga și la o rundă. Ce timing. Salut, ce tricoul ăla de la Nexus? E pe drum, frate, tricoul ăla. Trebuie să-ți dau drumul la cuvinte, ești nebun, să se întâmple lucruri. Ajunge în... Zicea 11 minute, cred că în vreo 5-6 minute o să mă duc să-l iau după Uber. Și-a fost cu push-ul ăla nebun, care pe mid e standard, așa iau și n-am. Asta e standardul să ocup mid-ul. Adică standardul e să dai rush, te urci pe balustrada asta aici sau pe cutii, dar în principiu faci rambus de aici, din colțul ăsta, te urci pe balustradă și vii aici și faci pic direct bam pe lane, pentru că tu aici ca hero, tu trebuie să vii să ajungi până în cave și când vii în cave, tu mergi în fața aici și tu cum ar veni că în momentul în care mergi în față, cine îți face pic de aici te vede ca și cum ai sta pe loc, înțelegi că tu doar vii spre ele, e efectiv cum ai sta pe loc. Și e foarte ușor să faci frag de aici. Uite, de-aia se și dă molotov, să nu se facă pic aici. Și da, hero așteaptă un pic, dacă nu e presiune ies pe mid, dacă nu... Frumos ultimul video de la Next, da, străguț documentarul, m-am uitat la el. Bine, l-am mai văzut și un pic înainte, că am fost la studio la Liviu sâmbătă și l-am văzut. Mersi frumos chat pentru aproape 2000 de like-uri, să rămână mult de tot. Mersi mult de tot. Ai văzut ce gest de fair play a făcut Moruța în Turcia? Nu. Crezi că ajunge, pe bune? Mainstream matchup right now. Oh, well, yeah, you guys can go and check that result out for yourself. 1 minut. Vitality versus GamerLegion. Coming up next on the mainstream, they will have Spirit versus Ent. Da, so if 1 you minut. want to get your feel of Donk, you know where to go. He's been doing a little bit of streaming in between Katowice and now. Chat, mă duc să-mi iau tricou, revin într-un minut, bine? Brăb. Then we will be bringing you Monty minus SDY. I'm sure he'll be watching from home. He's not feeling very well at the moment. Was unable to make it due to illness. They have Gizmi from Monty Gen, which is their academy team, standing in, up against Ecstatic the Danes, who are a bunch of Danes who haven't had the opportunity, or maybe not the opportunity, haven't broken through just yet to be household names. It's individuals like Salazar, who stood in for Heroic end of last year, but some of the names that people might be a bit more familiar with, like Nodios, Patty, Queenix, Kragan, those lads, be going up against Monty. We have to finish our business here. The best of one opener for both Mouse and Guild Eagles. Who's going to be finding themselves 1-0? Ooh, that's a missed window smoke. And that is a little bit of an unforced error. Is there a way for Guild Eagles to close this in regulation? You say overtime written all over it. Well, this round determines it in a very big way. They are just going straight back towards a B, and Guild Eagles have lost the fight for the mid and B lane control, so they are a little bit more humbled this time round with their stance. Selling the A play, that's going to keep the attention of the A defender and the donut players. They're just going to walk into B. Here they come. Good flash, Flatro. And Sineri actually gets 2.
JAXYYYTV. Oh, quick onto Yimpad. Does he peek into Torji? That's the question. Corpse may have covered the cross. Combined with the smoke. Bomb on the back of Torji. Now, they've got 60 seconds, so piecing this one together are the two of them. Tags him up. Shui's out. He should be a dead man. Synopsy clears. Oh, the Eagles should have this one in the bag as Torji got a 1 versus 3. Available to him. Very audible on the rotation. No funny mind games here. Just a race. And it seems like GXX will be there in time. Does he risk denying the plant? Crawled in. Torji gets it down on the way back. He's about to slip away. There's Torji. Looks to save Mouse from losing this best of 1. Held by Rigon. Oh, great awareness. Torji's piecing it together. Spots him out. Knows where you are. This would be one hell of a clutch. Come on, chat. Be holding it. Torji's not going to call his bluff on this, though. And this is just mind games of the highest degree. Torji pulls the 1 versus 3 out of the hat. And they needed that. Mouse, they stay alive. They survive for another day of play. You know, Respect Nexus Gaming, organizație serioasă, frate. Îmi retrag cuvintele pe care le-au. Cu numele pe spate, cu tot ce trebuie. Respect. A fost o mică, misunderstanding. Mereu am susținut Nexus. Respect. But that was the round to close the game for Guild Eagles. That was going to come with a lot of frustrations. Yeah, they'll feel like they could have done better there. And you can see Devil Walk getting on the mic. Quick timeout, make sure that they can try and close this in regulation. Otherwise, overtime is a guarantee. See Shui staying hydrated? Yeah, you're just going to be kicking yourself that you didn't group up in that scenario, right? And play that together. Stai mă așa că mă rup în două, ești nebun. Regele. That's the thing. If it was going to go down that way, then GXX should have just fought him when the bomb, because at least you knew where he was. But then you gave him the opportunity to look for those fights. Tot cu tricoul cu românul a rămas. Frate, dacă vrei, îți trimit tricoul cu George și semi-transpirat. Și ești domn la corp? Nu știu ce să zic, mi se pare că mă asemăn mai mult cu Blame F, dar în fine. Doar zic așa, nu știu, poate ăștia care ziceți că semăn cu dong la corp, sunteți doar invidioși. Pe corpul meu sculptat de brâncuș după ce a avut un șpriț mai așa. Te pup pe NK, mersi frumos Alex, LED 456, cartonul gaming, Radu Cristian, mersi frumos. Mersi mult de tot, băieți, aproape 2000 de like-uri să rămână, mersi mult de tot, apreciez și mai ales aprecizez. Dacă aveți plăcerea să aruncați un share, un story, poate acum, poate la meciul Nexus Gaming, poate, nu știu, intrați pe linkul din descriere și vă scapă o sumă modică de 10 spre 100 de euro. Na, trebuie doar să băgați CVV-ul și să confirmați pe aplicație. Apreciez și aprecizez orice fel de susținere, sau nu? Mersi frumos că sunteți aici. Iabi? Da, hate. Hate în stare pură. Știi că mi-a una. Vorba lui... Cum o cheamă? Bruja. Oh, ok, overtime. Takes him down. The 1 HP 1v4. Where were you when it didn't happen? 12-12. Here we go. Overtime secured and Torji's clutch. The reason we're even talking about it. Yeah, well, to be fair, Guild Eagles had a couple of their own. Drone Flatro with the 5-7 impact. Aprecizez că mă apreciez, pe bune. Chiar nu uitați că giveaway zilnic de acum se numește Clamării Giveaway, da? Acolo să punem giveaway zilnic. O pereche de mănuși, 6 ore la dispoziție. Go for it. Bine? Se numește Clamării Giveaway gen în engleză, nu cum știți voi. Nu cum știți voi. Once upon a time of GamerLegion fame. The major grand final over in Paris against Vitality. Ooh, interesting start. JAXYYYTV going for the fast peek, and well, Torji says thank you very much. As the opening kill goes the way of Mouse. Now looking to test his cave position. It's going to be smoked off as Rigon. Oh, spotted out by Torji. Yeah, he'll think twice now. Without continuing. Merge, dar nu scrie nimeni cum trebuie. Oh, Willy. Cu poză cu domn Casar la unii, frumos, frate, se distra și înainte de meci, nu? Ți-ai transmis lui Andu că el salută anii 2000 pentru moda cu geacă de blugi, regele.
redeploy of an elbow. Nu știu dacă poate să pice Vitality cu Spirit la 1-0, mă, trebuie să ne uităm. Nu cred, greu. De crezut, parcă o să pice separat. Unde au luat mouse ăștia la joacă? Ne mutăm la donk sau stăm aici? Jim, you got Rigon 1. The Synopsy knows where Yimpad is and deletes him. Oh, baits the up shot. That's a 1v2. Ok, hai că ne mai uităm la scor dacă e. Dar nu cred că a început încă un sau? Nu, mai durează. Hai că ne mai uităm la o rundă aici și până ne mutăm, bine? Mai uităm la o rundă aici și până ne mutăm. Yeah, that was nice. The jiggle to bait the orb shot, right? So clicked quite quickly who he was up against. Mai uităm la o rundă aici și până ne mutăm la donk regele. It's a feel-good moment again for Guild Eagles, but thinking they could have had this done in regulation, so wanting to give us a little bit more excitement. As we do see Mouse take a tactical timeout. In case you're just joining us, you've only tuned in for Group B of the RMRs. Every time you find yourself in an overtime, you get an extra timeout. Now when I say extra timeout, you only get one. It doesn't build, it's just so Mouse have used it quite early. So Cyclone wanting to get on the mic within the establishing stages of OT numero uno. If we make it to OT number 2, they'll get another one. Just so everybody at home understands. Which I think is a pretty good system. Yeah, no, I think we took one away from regulation, but every time we go OTs, you get one. So that's not too bad at all. Some adjustments being made. Yeah, and from what, MR15 to MR12, those additional rounds. Ce, mai uităm la runda asta și mergem la Spirit, da? Păi nu, că nu începea meciul, mai avea un minut și un pic și nu începuse meciul, de-aia n-am dat acolo. Pentru ce s-o mai purta colanți de piele? Ce ai mai purta pentru un membru, ești nebun. Chiar mai țineți minte TikTok-ul ăla cu generația Z? Mă rog, dacă ați fost pe live, ce ați văzut? Mai țineți minte? Ha? Mai țineți minte aia? Ați văzut ieri? Am făcut câteva poze la stadion, dar aia a fost prima poză pe care am făcut-o, de am pus-o la story. Prima poză pe care am făcut-o. A venit băiatul ăla, salut Jax, face un poz, salut, da frate, cum să nu știu ce, a venit omul la meci. Omul meu, dulceața mea, a pus poză direct cu mare emoji pe față, mâncați. Hai mă, ce generația fapte, ești nebun, toți au fapte, nu-și arată fața pe internet. Da. Revin. Hai că dau la Spirit chat, că o să revin în... Revin imediat și am dat direct la Spirit, da? Sure. Cool. Ends. All right, my analyst desk is split. Everybody at home, let me see it in the chat. Is it going to be hashtag easy for ends or hashtag the donk show? Jackie and Vince, over to you. You've seen the form from the Woo. And now we're about to pay homage to the Blackout crew by putting a banging donk on a PGL EU RMR. Spirit are in the building, up against Ents, a best of one. Vince, this could be really exciting, mate. It really could be. I've got this horrible feeling, though, that Donk may just about to steamroll over another team, because we saw ZywYY kind of lay down the gauntlet. Like, listen, guys, I'm still the best on the planet. Let's put one really sick performance aside. This is what I can still deliver. And however, Donk, we know the players are here. They're watching the games before they play themselves. Yeah. He would have seen that performance. I want to see if he's going to step it up an extra gear, and maybe Ents are just going to get beat up on here. Ents are a very capable team, though. They were discussing it on the desk. They could make a real close game of it. Overpass is a bit of a scrappy one for both teams as well. And now Zontix is going to be lining up 2, but it's that man again. It's Donk with 3. Locks it down with his USP, and there's a 4K on top of it. Whatever ZywYY can do, Donk is up to the task. Oh, man. There's a timeline there where I was thinking in my head already, okay, we're getting a back-to-back pistol aces for both of them. Both are going to do it on the CD side with a USP. Oh, one short, but it won't matter as the round is theirs. And like you touched on as well, right? I think it's kind of interesting that we've ended up on overpass for this one, because to me, it kind of makes me believe that Ents aren't playing to their strengths as much as they're playing to try and bring Team Spirit into a bit more of an uncomfortable position. But even then, their worst isn't going to be omorât 4 în prima rundă! Ents are a different beast, I think it would be safe to say, especially off that Katowice performance, but ce l-a făcut, mă, să moară în serate și runda de pistoale, poate nu le trage. That is the kind of magnitude of performances that we're going to see week in, week out from this Ents squad. You know, people say the same thing about Spirit as well. But considering the Ents were battling it out to be the first team in the Spodak for many, many years, the pressure, the stadium, the extra motivation was all going in their favor.
when things are in a completely different state of affairs, L-a tras frumos sau? pick up the slack and actually perform to that level again. 4 tapuri? Fai de capul. Dar cred că n-au dat și ăștia replay sau n-am prins nici măcar replay-ul? Așa, Chinion? Ok, intre și în runda asta. Ok, 7-0. But it looks like that's all he's going to get out of this round because he's been donked again with a 3K. Mi-am pus și sensibilitatea, oricum, stați să vedeți cum joc. Am și care spawn, au nici șanse și să le trag. De replay pe live-ul tău, nu că poți da pe YouTube. Stai un pic, că mă uit imediat la runda. Stai un pic că intru și intru dau pe YouTube și dau un sfat. Hai să văd ce se întâmplă runda asta. E freestyle, am timp să mă uit la runda. Goes round the corner too quickly. Might even be worst case scenario as well, as you've got the MP9 in hand. Ce sens are? 2.5. 2.5 cu 400 DPI sau 1.25 cu 800 DPI, e același lucru. Eu aveam 2.30 înainte și am pus 2.5 acum. It's not looking good now that he's been spotted, and it's Ontix with his own SMG that lays. Goes round the corner. Then, where I was thinking. They were discussing it on the desk. They could make a real close game of it. Overpass is a bit of a scrappy one for both teams as well. And now Zontix is going to be lining up 2, but it's that man again. It's Donk with 3. Locks it down with his USP. Păi stai mă că la ultimul... Ce aia mă, la ultimul a fost cu emoții că i-a dat ăla în cap și n-a putut să tragă. N-a avut recul la ultimul, ești nebun. Da mă, 400 DPI cu 2.5 sau 800 cu 1.25, este exact același lucru. Yeah, because we know there is so much talent there. Nu contează sensibilitatea lui Windows. Really can do an awful lot on the server, so for him to Nu trebuie spărat la clipul nostru, m-am uitat deja de 2 ori, bro. Vrei să mai reacționezi a 3-a oră? Ce vrei? Câte entuziasm crezi că poți să mimezi, ești nebun? Am văzut, e frumos. Uitați-vă și voi dacă vreți, că chiar e de urmărit. Dar m-am uitat tens, l-am văzut și înainte, l-am văzut și când s-a postat. Still quite a few games to get through before we would know it's happened, but for Donk and Zontix, you'd be immortalized in the game. Get that sticker, get that signature. De unde ai setările? De ce setările mi-a pus doar sensibilitatea, setările mi le țin pe ale mele, nu mă interesează, poate să aibă ce setări vrea. Nu există setări în primul rând. Există doar preferințe, v-am mai explicat, nu există setări. Când zic că mi-am pus setările lui Donk, mi-am pus sensibilitatea lui, atât. Restul bindurile mi le țin pe ale mele, că m-am obișnuit, că nu e... Ce sens are să schimb ceva ce funcționează deja? Iar la sensibilitate, oricum eu îmi doream de mult timp să măresc un pic sensibilitatea, pentru că eu mi-mi puneam așa, pentru că la unele meciuri aveam super mari emoții și mă așteptam să am sensibilitate un pic mai mică, știi? Dar acum... Ce emoții, ce, că să moară Jana, nu mai contează și e mai lejer să mă joc sensibilitate. They can all be forgiven if you can at least close out the round. Ooh, landing up on the nade could be pretty spicy. Seeing if he's going to bounce it over. It would have got the audio cue on Glaive. Instead it's a flash. Ooh, and a re-peek where Goofy is making up for mistakes in a round as he domes the Donk and puts them into a 14 la mouse, mamă. Scratch that though as the round is quickly. E bine că Nexus joacă pe stream-ul ăsta. Retake looking clean as Chopper and Shiro shut down the defense. Ia vede chat, iau jucătorii în mână. Iau jucătorii în mână, chat. Că mărimea mei la asta e. Ce e bun, ce e bun, ce e bun. Că sunt mai măricele față de cum erau înainte, că înainte Su venea strâmb rău de tot pe corpul meu de la momentul respectiv și emu era la limit atunci, știi? Și acum emu ăsta îmi vine bine în condițiile în care am luat vreo 8 kg față de anul trecut, adică am 64, acum am 72, deci na, merge și emu, merge și depinde de, na, dacă aveți pe la 70 de kg, așa cred că merge un emu. Deci vedeți că aici, fiind organizat de PGL, nu-i lasă cu astea. Că astea sunt de la SL și e competitor cum ar veni. Și au liculețe de alea care sunt de la Decathlon cumpărate. Sau, mă rog, cred, dacă nu au venit cu ele de la ei din țară. Dar se găsesc la Decathlon, sunt încălzitoare de-astea de unică folosință. Plicurile astea țin câteva ore, depinde de, na, înainte țineau mai puțin, acum am înțeles că țin și 4 ore, 5 ore. Deschizi, le agiți un pic și ele stau calde și se încălzesc. Ăsta e electric. Există, repet, versiuni mult mai ieftine decât asta, adică nu înțelegeți greșit. Adică asta e super scump, overpriced, dar l-am luat eu că îmi place cum arată și na, e de gaming, da, așa să fie. Dar există versiuni pe Amazon, pe Temu, pe AliExpress, pe de-alea, sau versiunea asta de unică folosință, în cazul în care, da, dacă le iei, de exemplu, pentru acasă, nu prea merită să dai bani, adică mai bine ți-e unul de ăsta electronic, că îți scoți banii pe ele, știi? Dar ei aici n-au voie cu astea electronice și de-aia.
What happens though if Spirit start to lose some Cât games? birou aveți, frate? Am 1.80 cu 900 de play și mi se pare mic. E 1.80 cu 900 de play, e mare sensibilitate. Ce ai, ești nebun? Dar n-are legătură birou, bro, e vorba de pad. Ce contează? Că tu nu miști așa dintr-o dată. Tu dai de mai multe ori când e, adică... N-ai văzut și tu niciun videoclip cu jucătorii din spate de câte ori dau din mână? Nu e totul doar dintr-o... O să vă fac un tutorial, mă, știi, sensibilitate, uite că mi-am adus aminte. Stai așa un pic. Bine că mi-ai... Hai să mai pun aici la idei. Acum am realizat că mulți faceți foarte multe greșeli. Acum am realizat. Mersi că mi-ai pus întrebarea asta. Mersi mult de tot. Shiro backs off. The flashbang at least forcing them to give up a little bit of space towards the front toilets, but the spam through, man, he just doesn't miss. Mersi că mi-ai adus aminte. O bune, mersi, no joke, gen nu fac Caterin, că chiar mersi că mi-ai adus aminte. E o chestie bună pe care n-am mai auzit-o în online de mult și o să fac și short și, cum îi zice, și TikTok. Vă gândiți să-l pun și pe Instagram, ești de bun, să vedem cum este. E bun, e interesant. Cel-ții mei, nu știu ce. Nici nu îi scria scara, dar în weekendul ăsta am stat și pe spate, n-am vrut, am stat la calculator, m-am mișcat 20 de minute respawn și rest am stat pe spate, m-am uitat la meciuri, am stat pe canapea. De unde putem cumpăra și noi tricou de la Nexus personalizat? Nexus Shop. And you're so desperate to try and get anything in the round just to feed off that breadcrumbs and scraps that you end up unfortunately shutting down a teammate in the process who was very low. Frumos. Mă rog, era site-ul aici, dar nu știu ce s-a întâmplat. Că mergea să dai comandă. The players will try and recover this very rough start. 4-0. They had chances, of course. That third round went into a 2v2 post plant where things didn't quite work out. This is that moment. The TK can't really blame Kyler for that one. Donk did peek in. Wanted to try and get the guaranteed frag, and then Donk goes from strength to strength, as you've seen so many times. Ai, mentenanță la site, mă. Ce-ai și pe mouse, ok. E mentenanță la site, chat, e mentenanță. E mentenanță. O să meargă, o să meargă, o să meargă. He would consistently dominate teams on their upcoming through the DreamHack Opens towards the end of sort of 2019-2020. Very, very strong on this map indeed. So even if statistically for Spirit it might not be the best, individually they've got some heavy hitters. That flash though from Glaive is so good. It allows him to just rip straight through the site, but it looks like it's going to be more of the same as Chopper locks down against the Tech 9s. The War Glaive himself finding entries. But even them, it's just a couple of kills. The grand scheme of it, that goes the way of Spirit. They're able to pick up the round. It's Chopper that puts the foot down. For Ents, at least you finally got money once again. So the rebuys are back out. Hades has the AWP for the first time. Of course, Shiro has already been wielding the weapon, playing those defensive angles. Hasn't needed to instigate many of the fights as his teammate is just cleaning up on every push. Round 6 is live though. We'll see if they can finally get something on the board here. Start to get the ball rolling a little bit on their T sides and start things off. They've got the double nades set up round towards the B site. They'll drop those in and hope they'll connect. One of them teetering off on the edge though, so no tag whatsoever. That's a bit of a shame with a miss on the utility. Nets do have a bit of short control though to play off. Jihan maybe faking for a potential boost. That little drop sound. Although they have connector and short control, which is all well and good with a minute left on the clock. Spirit haven't really fought for any of this, Jackie. They've been more content to just back off and use these more deep angles to try and play off. Hades with the boost, going to try and deal with Donk's position. He's been here a few times, but no one's home. They're actually playing in bathrooms this time. Oh, he's just walking his way around the back as well. They have no idea. The blade was pulled out. He strikes onto the first. Shiro supports with the follow-up as Hades goes down. And your opportunity to take some control towards toilets crumbles to bits. You're left with 30 seconds, the bomb down in bottom la Fantasy? Cred că e în descriere. De fapt nu, am pus echipă doar de român la Fantasy. Am pus Volt, Regali, Ersin, Bătână și Donk. L-am pe Donk la Feeling 23. Nu, am pus doar ca să ține pentru român la Fantasy. Nu m-a interesat neapărat
cum îi zice, nu m-a interesat neapărat altceva. Am pus story pe Instagram, dar tag mersi frumos să răspund după live. He just goes out for that timing peek around the back, knowing that if anyone comes into his crosshairs in a 1v1, he's likely to just outright win the round, which is what he did. Him alongside Shiro, they double teamed onto the banana side, and Ents had to just pull the plug and save. And it's going to be a tactical timeout called as well past that point at a 6-0. Understandably, I mean, other than that one round where Goofy landed a couple of entries, there's not really been too much to talk about on this Ents team. This has been pretty flat. And obviously you don't want to harp on about mistakes as well, but there's been a couple of them that come back to haunt them really in the rounds that you're thinking, man, it's also a bit scary because obviously the difference of if you actually do get a little bit of momentum, you take one or two rounds out of that, even the one where you've got side control towards the B side, de la Fantasy, da, sunt niște premii pentru, adică Fantasy e gratis, sunt niște premii pe hlut.org, nu știu exact care sunt premii, dar sunt niște premii destul de consistente. Dar eu am făcut liga mea și am spus că la primul loc dau un skin de $50 și pentru că s-au înscris 1000 de oameni, adică mă rog, 995 de oameni, 1000 de oameni. La următorul Fantasy, la care cred că o să fie Blast Showdown următorul Fantasy, dăm un cuțit cadou, adică un cuțit de $100. Hades yet to really get himself started into the game as well, and Shiro, he takes point towards mid. O să continue dăm una pe masă, una. 1-0-1. Bă, nu e chiar așa, sincer, că dacă îmi iau însă ăștia niște runde, nu o să fie chiar așa, dar vedem. Vedem. Așa pe an deja începe să-i cadă părul, e genetic, să știți asta, cu are legătură cu vârsta sau așa. Când îți scade părul, e... cum îi zice, ține strict de geneticul tău. Și eu aveam colegi din liceu de la 15-16 ani, deja pleca părul de pe sus de pe acolo. Și la 16 ani deja erau, se tundeau 0. Se rădeau cum ar veni. Spața. Mulțu. Mentenanța la site. Te salut de la ore de condus, ori la condus băi frate, băi. E predispoziție de aia genetică sau cum se numește, adică n-are treabă neapărat că... Cred că și folosiți băieții sunt aceleași, ei zonei live doar ca au sticăre cu PGL pe ele. Dar nu ai nevoie de căștile alea. Ei aud pe in-game, ei aud pe căștile, tu dacă ești acasă și e liniște acasă sau ceva, te poți juca cu in-ear-uri. Ei aud cu in-ear-uri ca idee. Au căștile astea mari pentru microfon și pentru antifonare, dar sunetul din joc se aude pe niște căști mici de alea de căști mici, clasice, nu există. Au pus sau rapid că în fiecare rundă pe care o câștigă Pera la rămurât durează $320. Aroganța lor. Bine, știți că Opera ăștia îi fac toți codați de aia. Ce vreau de microfon ai? Nu e relevant părațul de microfon. Sunt altele mult mai bune decât al meu. Nu-ți recomand. Ai opțiuni mult mai bune în momentul ăsta față de ăsta. Care are cablu XLR oricum și dacă n-ai microfonul meu, nu te ajută cu nimic brațul ăsta. Deci, caută un braț pentru microfonul tău că există și găsești foarte repede recomandări. În sală, da, de la sală vin. Ai nevoie de un om să crezi pentru tine angajare? Nu, am persoane care colaborez. Pe tare foto, video și alte chestii, deci nu am. Manager am de toate. Dacă să am nevoie de oameni, o să mai pun pe Instagram. Ce microfon ai? Tot ce am eu în componență se găsește în descriere. Dacă vrei să vinzi skin-uri, ai link în descriere. O să te întâlnești cu jucători având în vedere că sunt în România, da, poți, doar că trebuie să duci la hotel, la Radisson. Dar nu poți cum ar veni să... Adică dacă e prins la hotel, dar la eveniment n-ai acces. Nu uitați, giveaway-ul zilnic, chat, trebuie la mare giveaway dacă vreți să participați la ala cu monușile. Giveaway-ul zilnic, pentru cine... Că sunt câțiva care participă mereu la ala, mai are vreo 5 ore. S-au făcut 1000 pus pe Fantasy? Păi mai poți să scrie pe Fantasy dacă a început Fantasy-ul? Trebuie să faci o poză cu regele. N-am fost eu, am făcut live la meciuri, n-am fost la ei la hotel niciodată. Am voiam, stați și am făcut live la meciuri, n-am fost să mă văd cu ei.
Oricum n-aveam acces, adică trebuia să mă duc la hotel dacă era, n-aveam acces la PGL acolo. Adică pot să trimit pe cineva în numele meu, dar la Challenger Stage, unde să fie în Danemarca. Acum n-am cum să trimit pe cineva în numele meu, gen presă sau așa, știi? Regele, Donk. That is an exquisite Mordon că sta pica Heaven cu adrân pe face versel și acum 20 sau cea de genul. Așa e, mă. Eu v-am mai spus, e marfă și, na, e mișto să bați un jucător de ăsta pe face că îți dă moral, dar nu e atât de important. Adică nu tot timpul se joacă, își dă viața. Plus că poate era primul meci pe care l-a jucat după setup-ul de la având că a picat probabil acum 2 zile, mă gândesc, poate a venit să în București și făceau setup-urile, s-au băgat să testeze care-i treaba. Are treabă că i-a bătut unul sau altul pe vezi. Cred că am și văzut când am și văzut meciul. Cred că a fost Păniuc. E foarte bun foarte bine pentru moralul jucător să prinzi jucătorul ăsta să-l bați pe face, dar nu înseamnă nimic din punctul meu de vedere. Cum am spus de altfel și când i-am bătut și eu pe Nico și pe toți ăștia pe screen, pe cine am mai prins. Nu înseamnă nimic, adică e doar face. It's really so clean. It's one of those you're just like, damn, okay. Even if you've not got the side control, the retakes look easy. L-au bătut pe Nuke. Ba da, l-au bătut pe Nuke. Adică nu știu dacă ei când stă acolo, dar am văzut la Heaven un meci în care a ieșit Donk pe Nuke, care au câștigat. Am 1050 Ti și vreau să fac apărări la procesor. E slabă praca aia, bro. 1050 Ti e foarte slabă. Foarte, foarte slabă. La placa aia, nici nu știu ce să-ți iei, 12400. Yeah, it's like one of those games where Magix is individually screaming internally, but then he looks at the 9-0 and he's like, ah, it's actually not that bad. Yeah, it's like we're still winning. It's like you're playing the B-side of Mirage and they hit area around us, so you come out from 5-8. It's like in the context, our context it looks terrible, but in eu văd că era 12-8 și mi se pare că după am mai dat un pic mai în față și era deja altă hartă. Poate am ratat. Mă rog, numai... Da, e băie marfă să prinzi să te joci versus un jucător de ăsta, dar... De obicei se joacă de fan pe face-it, adică nu prea își dau viața. Nici pe FPL, depinde cum îi prinzi, depinde cât de obosiți sunt, depinde ce chef au, depinde de mai multe chestii. Another game that screams like it could be over very quickly if it carries on. Am făcut giveaway astăzi, Tomcov. Semne exclamare giveaway pentru giveaway-zele. Semne exclamare giveaway, vă dă link-ul pe chat și puteți să vă înscrieți la ala cu mănușile. Both of them proving what they're made of. La Best of Fun se alege harta, fiecare echipă banează 3 hărți și rămâne una. Că ei număr impar. Mă rog, dacă scrieți cum scrie Geo tânântân, nu o să vă apară link-ul, că omul scrie giveaway să moară Jana. Stilul Ștefan G. And what a dynamic duo that is, by the way. Donk and Shiro together as a duo to try and fend off. That's a thing in nightmares. Oh yeah. Even if you outnumber them, any clutches where you see those names on your screen, you are going to be absolutely terrified. Ooh, blind on the push. Kylar slain again. Donk's able to defend here towards toilets. And the numbers for Ents, one by one, they're falling. Goofy at least. Goofy, mă, regele. Gata, mă, eu aștept, Donk. Back-to-back frags takes eu aștept, Donk, chat. Eu aștept. Opens up the bomb site. An opportunity for Ents in the 3 versus 3. It's Goofy again, getting these entries, man. He was the player that nearly got them around on the B site as well. They have to try and finish this one off, though. They've at least got a post plant. Chopper in again with the spray is good. He's burning alive on the Molotov. Eu aștept, Donk, down from Magix, who gets another assist. And now just the AWP remains of Hades as he gets his kill into the round. Needs to go in for another couple, but Chopper is too fast on the draw. And that was the first kill of the half for Hades. But again, it's another clutch, another retake successfully delivered by Spirit. They thought they had finally found the answer. Goofy with some huge openings. But for Hades, he sold down the River Styx on that one. Can't pick it up. And it's just so hard as well, because this is kind of the point we were talking about, right? You've got such a lethal duo there, but even if you remove them from the equation, the rest of the roster still has so much firepower, and their retakes have been unbelievably on point tonight.
hey, you got to feel pretty bad for Goofy because that was a really clean double entry that he got in the bathrooms against one of the strongest duos in the game right now. And it still doesn't really amount to much. Yes, they get a post plant, they can get Galil's back in again, but there's so much money on the side of Spirit. You're never going to be breaking them at this stage. Instead, you're more likely to break yourself running into the brick wall over and over again in this fortress that's been built up. Taking some long control, but Donk is there with the Molotov in hand. As soon as he spots players, he's going to back away, and Shiro can stand up tall if he needs to. Gata, sorry, am dat un voice mic. Bă, la ce meciuri ne uităm, frate, numai stompuri? Mi se pare că pe stream-ul ăsta numai stompuri și pe stream-ul B overtime-uri și derby-uri, ești nebun. Setting themselves up. Uite pe Magix că sare 0 cu 6, îi bată ăștia în 4 oameni, 10-0, ești nebun, incredibil. See if you can force the players out of position, potentially set yourself up. Kylar running around the corner. He thought he had the drop on him, but Donk lays him out. Shiro turns but misses the shot, but it won't matter because Chopper's here. And like an auto body chop shop, he strips them for parts. And leaves it all down on one man. That man is D-Hat in a 1-on-4. 35 bullets in that Galil, but Donk doesn't allow him to really push through any of them. The wide swing is good enough for the 11-0 scoreline. And you know, Jackie, I would even argue that this is more terrifying than if we came into this game and Donk dropped 30 in the first half. This is way more of a team effort. This is everyone pulling their weight. Chopper is fragging out of his mind. Donk is strong. Shiro is damn good right now. La ce se joacă pe La ce se joacă pe stream-ul ăla, frate, mi-e greu să cred că Te vezi, mă, și OG cu Apex tot pe stream-ul ăla joacă. Eu zic că nu începe la 4 meciuri NEXUS. Începe la 3 jumate, cam așa. They're all big players now. All of them in a position to show what they're made of. Shiro doesn't quite get the shot off early on the contact face down towards short. So Ent survived the first potential hazard. But even then, it's what you've got to work with, right? Because this is the last round of the first half. Best case, you get one under your belt. You're kind of thinking, okay, we've not really got the best buy to work with this. We don't really have much nades either. Utility's basically bone dry apart from a few flashes. And then if you do go towards the A site, yeah, Goofy's had 1 or 2 sick picks, but this time he's got a Galil, and you've got to hit that instant headshot on Donk. He knows where you are as well. Taps his way back in. So Goofy, the backbone of Ents at the minute, he's removed. Yeah, and without a spine, it feels like this is just going to be another toothless endeavor. Onto the site, Glaive gets one. And a second, but he's dropped down to 18 HP, and there is Shiro with the AWP. Vezi, bă, că a făcut Magis 2 fraguri harta asta. Consecutive 12-0 half for the favorite team. And Magix, if you had any doubts about whether he was happy or not after, I think he finished on 1 or 2 kills at most, well, that smile tells you everything you need to know. He's happy because his team is slapping. Yeah, he got those last couple of frags in that very round to put him to bed in the first half. But like you say, man, you really wouldn't give a damn. No. You're winning the game. You know, that's the real commodity. That's what matters. Your win streak looking like it's only going to get bigger and bigger as this carries on. And for Ents, it's the complete opposite. At a certain point as well, though, it is what it is, where you're kind of thinking, all right, boys, well, 12-0, let's just hope we get a pistol, take it 1 round at a time. Not much else you can do, really. That's kind of the best case scenario. So let's Mai țineți minte când vă ziceam eu la play-in și chiar și când au jucat on Spirit cu Navi, că Spirit ăștia sunt o echipă foarte bună. Și ziceați, domne, nu e, mă, le ia apărarea lui Navi, ce ai? Le ia apărarea lui Navi, Spirit ăștia, n-ai voie să te bată Spirit, nu, n-ai. N-am auzit, nici măcar, bă, Jaxy, ai avut o mică parte de dreptate așa, adică, na, nu e chiar, n-a fost chiar un meci teribil din partea lui Navi, care, bă, vă zic de acum, așteptările sunt în felul următor, ați văzut și voi ce a zis el. Navi nu-și doresc să câștige, adică își doresc să câștige majorul, dar nu se așteaptă să-l câștige. Iar la Nexus, orice victorie e bonus, ești nebun. Faptul că a ajuns aici e mare win. De aici, orice victorie e bonus la Nexus. Bonus, full bonus. Mai sunt meciuri din A, logic. După asta joacă regali, după meciul ăsta joacă regali, dar nu cred că e bala 0, cred că le-au rând asta. A murit Donk. Has had a sick game, but he's been the only one that's really showing up. If they give him an opportunity here to continue farming some frags up with the dualies, it
could bail them out, at least in the current round. The grand scheme of the game, well, that's yet to be seen. Flash over the top, and he'll see nothing, Vince. Completely blind, and a bullet right between the eyes. That's what Magic brings to the table, man. That supportive element. Great flashbang. Kyler Molotov'd off on 1 HP. And it's another frag. They've isolated Hades from the rest of the troop, but they're very low. Diha, stuck at the back of the site, is going to get finalized by Shiro, who then turns around with a P250 and puts this down 13-0. Oh, mate. Well, we thought we were going to get I just keep returning. Bă. Deci vă realizați că pe stream-ul ăsta unde o să joace Nexus s-au jucat 2 meciuri și munte cu Ecstatic n-au început? Vă realizați? Și Cabrină bă aici. Și Juan Flador ăsta și Cabrină. Ia Vitality cu ăștia. Ma. Zivu. 286 am caci. 24 cu 4 Zivu. Mamă. Doamne, iartă-mă. 241 Donk, tu aștept. Eu aștept Donk, ce aveți? Chat, eu aștept Donk, 241 eu aștept. Are 149 să moară Jana. O aștept bro, ce aveți? 241 o aștept bro. Chopper, bă, eu v-am zis că Chopper e bun rău de tot. Eu m-am uitat, băi, am văzut, vă zic eu când mi-am dat seama de Spirit că sunt buni. Când au jucat aici cu Liquid, deci l-au luat hartă lui Liquid, care au super jucători individuali, cu un jucător de la Academie și cu coach-ul, ești nebun. Eu atunci am dat seama că Spirit ăștia sunt grav rău de tot, dacă joacă așa bine cu coach-ul, e clar că au un sistem criminal, sistemul lui Salam. Și Chopper ăsta e tank rău de tot, și are super mare experiență, are o grămadă de meciuri jucate, e rege rău de tot Chopper ăsta, sunt mi se pare underrated rău de tot. Underrated tot rău de tot Chopper. Crezi că avem șanse contra Astralis? Hai să vedem. Vedeți că meciul ăsta nu mai începe la ora asta. Ăsta începe pe la 3:30, să știți, Nexus, cam așa. Ne uităm la, hai să ne uităm la munte cu Ecstatic, a început meciul. Deci, And I wanted to give credit there to Kragan because 2 of the shots he hit were in the ne uităm la munte cu Ecstatic un pic, pentru că o să înceapă Apex cu OG în 10 minute. Și ne uităm la Apex cu OG, da, unde se joace regalii. Și după meciul lui Apex cu OG o să fie direct Nexus, bine? Kragan did a good job with these 2 impactful frags, but it was not enough. As Gizmi gonna steady himself early with the pair of Glock frags. Oh, he's gonna be feeling good about that one. And now we have an interesting check this one out. Just going for a pistol hide behind the pillar strategy. I think that's exactly what they call it. Yeah. And Gizmi, he's going to be able to go for a little bit of a run around with that Mag 10. One would assume he gets to be the first man in. Okay, well, looking likely for an A split available right now. Paddy, are you going to walk out into this den on your lonesome son? Played a face game with Paddy the other day. Yeah? Yeah, we won. Nice. It was on Ancient. Alright, well, they know exactly where they are. Here's me, thinking on his feet. Upgrades weapons, gets out of dodge, leaves them a Mac 10. Kraz now coming to soak up some of the space. Yeah, better than Cine e coach Anex? Nu cred că au coach. Nu știu că stăm un tur în spatele lor, dar nu cred că au coach. He didn't have a Glock skin and that's a Mac. Where's his skins? That's a good question. Maybe he's like a Liege or Flusher. It's one of those lot. Yeah. Or maybe they said for De Samdai are probleme de sănătate și joacă cu Gizmi. We'll give you 1 skin for the second. Are probleme de sănătate. Okay. Kind of a motivational rule. Fair enough. So far, he would be allowed to use 3 different skins into match 2. That's quite nice. Of the RMR. Let's go, Gizmi, let's go. Recapărăm împreună cu documentarul Nexus, practic suntem colegi. Warrow chooses, okay. Ai văzut nou league la cash, da, tare rău. Ne uităm pe live. Câte puncte ai luat pe Donk? Nu știu, multe. Cât a luat toată lumea, că i-am pus și super 20 de la... Mi-a dat bonus full, ești nebun. Where they would be hoping to get the lion's share of their rounds. Half of the course, Chad? I think... I want to say 7-5, but I think it's probably more 8-4. Okay. I think it's more 8-4. 51, nu știu, am avut super 20 de pe el, cred că mi-a dat bonus mai mare la super 20 de.
Pe Wikipedia e pus Alex managerul ca și coach, da, probabil stă Alex în spatele lor, dar nu neapărat coach, adică 51 aia, 51 Zano. Dar oricum am pierdut pe Volt, sper ceea ce bine regale acum și Nexus cu Astralis. I'm sure there's a bit of overlap. Interesting. So they're kind of just quickly gathering after throwing this BU tilt. Now they gather a very Dacă mai joacă Spirit, trebuie să se joace OG cu Apex, după Nexus cu Astralis, să se termine meciurile și din grupa asta și după care se extrag, se refac grupele și atunci o să știm exact cine cum o să joace, bine? După meciul Nexus, Nexus joacă 2 meciuri azi. Astea sunt 2 meciuri de la Nexus, 2 meciuri de la GamerLegion, 2 meciuri de la OG, 2 meciuri de la Spirit, 2 meciuri de la toți. Deci sunt 2 meciuri de la toți astăzi. Deci calmați-vă că avem multe meciuri astăzi. Stăm live până seară, ce aveți? Spectatii parcă au avut pe Nexus în close call, da, derby. Să postezi și pe biletele de la CSGO de le pui pe Superbet? Nu, bă, noi vorbim de fantasy aici, noi nu vorbim de pariuri. Vorbim de fantasy. Fantasy e o chestie gratuită unde alegi jucători și le pui niște boostere înainte și dacă termini în top, primești niște premii. Nu pune bilet, că scriu băieții ăștia la pariuri, pe fraguri, pe de-alea, îi pariază că-s crazy, dar nu e de pariat la tier 1 din punctul meu de vedere, v-am mai zis. E prea haos. Gen, noi nu vorbim de pariuri aici, în cazul în care n-ai înțeles, vorbim de fantasy, e o chestie gratuită pe hărâtă, bă. Se pare despre ale 2, tare rău. Mă joc cu el aici, Nothing for Waro here other than survival, and he does manage to nail the shot onto Nodios to secure it, but that is an ecstatic CT round. They get off the mark. First one for the defense. Well, considering how much pressure they were under within the early stages of that round, I highlighted the smokes that they were holding on to, and then the pitter-patter of that fight with the ace split. Dacă se califică Monte cu Gizmi, dar nu, la Monte discuția e că nu o să poată să joace ăsta azi, că s-ar putea mâine să-și revină. Adică vorbeau de prima zi să joace în locul lui, nu știu dacă s-a mai schimbat ceva, că Sam Dai a jucat, de exemplu, ieri. Vorbeau că nu o să poată să juca în prima zi, nu știu. That was great work from him. See, this is Salazar getting drawn wide, then Bro gets the trade, then Waro grabs one back, so it's actually kept quite a fragile. Celor la fantasy, sunt locul 5 la ce la mine în liga, nu știu, sunt prost, îți dai seama că am pierdut multe puncte pe Volt, 100%. Tabelul de la Pro X la X2, da. Între diferența între 1K și 2K. M-am uitat la un videoclip, diferența ar trebui să o simți la 360 de Hz, cam așa, la 240, nu o să simți între 1K și 2K diferența. Takes down Patty, team flash from Salazar. Mistimed on the push. Oh, ecstatic gonna be kicking themselves for that one. Avem român top 4 la fantasy, regele aici, bun. Poate e bat asta, dar a zis că e top 5. O poate se referea că e la mine în liga. Te pup, mersi frumos la această donație de neexplicat, de necitit, să rămână. Avem recomandarea de creștinieri. Bă, eu m-am mișcat doar cu G333, dar eu înainte cum mă jucam aveam niște căști de la EMAG, ești de bun. Nici erau de gaming, 30 de lei am dat pe ele când mă jucam și se aud, adică pare mea stinier. Mare diferență de tehnologie, nu cred că a apărut sau poate a apărut, dar tot e sunetul dintr-un speaker mic, adică nu se poate să se audă foarte... Da. E vorba mai mult de obișnuință, că cam toate sunt ok, cred. Deci un podcast cu Lau, am făcut podcast cu Lau, dar anul trecut nu mi se pare că a avut neapărat rezultate Lau, a avut o perioadă mai așa. Să fac acum podcast cu Lau, să discut despre ce, că... Hai că aș face podcast cu Volt, că uite, se joacă la tier 1, joacă la GamerLegion, au avut rezultate bune la Katowice, să-l și cunoaștem sau cea, dar cu Lau am făcut e podcast dacă vrei să urmărești. Keeping ecstatic in that washing machine of CT finances. Not feeling clean at all, but cleaned out. Bă, nu pariați pe Nexus. Dacă pariați pe Nexus, și o să mă uit pe istoric, oricum, ăștia care întrebați de pariuri de alea, și după când o să înjurați, dacă e să piardă, o să mă uit să văd și vă dau hide. Ăștia dați paria și înjurați după ce ați pariat. Vă zic de acum aici, de bun, no joke. Vă zic de acum, no joke. Nu pariați, susțineți indiferent de rezultat, că e bonus că au ajuns aici, da? Nu se aștepta nimeni, având că au schimbat echipa la începutul anului și au ajuns aici, hai să ne bucurăm de rezultat, nu se înjurați că ați pierdut bani. Pariați contra lor dacă vreți. Câștigă, vă bucurați pentru ei, pierd, măcar ați luat bani. Dar nu e, cred că au cotă mică rău, ce ai.
Astralis e. Dacă Nexus câștigă turneul prin absurd, era 0 în cap. N-ai, imposibil să câștige majorul Nexus. Come on, man, be nice. Passy, so he's been team flashed previous round, and now he's been smoke spammed. E imposibil să câștige majorul. Realizezi ce înseamnă? Au Swiss ăsta, încă un Swiss, încă un Swiss și un play-off să câștige. Nu e doar ăsta. Și turneul ăsta n-ai cum să-l câștigi. De la turneul ăsta se califică 8 echipe, adică n-ai cum să câștigi turneul ăsta. Am trăit un trade-off foarte poți da. O să mă uit, o să mă uit. Mersi frumos. Așa, dacă vreți să pariați pe Astralis și după dacă e să câștige Nexus, hai să fiți fericiți, dar dacă pierd ați luat bani, da, dar nu pariați pe Nexus, mi se pare greu, adică chiar îi se pare un meci greu. Dar, din punctul de vedere mental, e mai ușor să fie Astralis decât să fie Nexus. E mai ușor să fie Nexus, pardon, decât să fie Astralis, adică e greu să... E presiune mare pe Astralis din punctul meu. Dacă Nexus începe bine, o să-i bagi un pic la balamug. Mai ales că Astralis se știau și jucat prost la ultimul turneu și 100% e un pic de pressure. Click să vezi șefa de pe barul Văcărescu. Da, da, mă uit imediat, știu ce e. E bannerul la mare cu Alexandra. Stai așa să terminăm meciul și ne uităm. Rude awakening there. Queenix onto Waro. The confirmation of their positioning as his team can go and comfortably for Dark as well. Regalii greu la OG nu e sniper. Apex OG păreri, meci greu pentru... Adică Apex eu mă așteptam să eu mai proști când am văzut match-up-ul, dar nu sunt așa proști. Bă, vedeți că Nexus începe la maxim 3 jumate, să știți. Aveți grijă, da? Dați un share, dați pe story, dați pe alea, dați pe alea. Nu, Nexus nu joacă la 4, joacă la 3 jumate. La și 35 acum ne mutăm la Apex cu OG să-l susținem pe regalii. Și după o să joace Nexus pe același stream. Depinde, dacă Apex cu OG e stomp, se termină repede meciul, de exemplu, iar o să joace mai repede. Nici nu este Nexus pe Betano și sunt sponsor, păi probabil să nu fie conflict de interes, mă gândesc. Pe Betano, cred că sunt meciuri, parcă ziceau băieți. Barna nu știu, nu mă pricep. Da, păi ne mai uităm 2 runde aici și până ne mutăm la OG cu Apex. O să ai că la Nexus nu e random. Just, yeah, oh dear. You have Chopper in your fantasy team? Yeah. Yeah, you'll be happy with that. Did you have Magix as well, though? I think so, yeah. Oh, you won't be happy with that. Oh. Well, first tactical timeout taken from it. Yeah, whoa, indeed. Let's go, Uncle Chop Chop. Apex versus OG coming up now. Oh, look at Demka. Thumbs and hearts. Yeah, I mean, they're doing very well with it right now, Monty, considering that they're ones operating with at a disadvantage. It gives me, he's been contributing. He has. He's been doing his job, helping get in this mid control. So far, so good. Great to see him under a few more pressure moments. Am căutat de scrie monitorul tot și nu am găsit o recomandare pentru buget 2500 de lei sau chiar mai ieftin, mulțumesc. Para mea, ce calculator ai? Și ce level ai? Bă, de acum că mai cereți recomandări. Ziceți-mi și ce level aveți, frate. Că mulți voi și luați monitoare gen overkill ca bani așa, că nu... E gen la modul, nu știu, n-are sens să dați banii că nu o să vă dați seama dacă n-aveți level mare de diferențe, gen no joke, nu vreau să vă supărați pe mine sau să pară că vă jignesc, că nu vreau să vă jignesc. Adică vreau doar să vă ajut să luați o decizie mai bună, dar pentru mulți nici nu merită să dați, de exemplu, 35 de milioane pe monitor, 35 de Hz dacă aveți level 45. Că la level 45 vă trebuie, puteți să-i bateți pe aia și cu 60 de Hz. Adică puteți să faceți 3000 loc 144 de Hz ca idee. Nu e vorba de... Nu vă mai gândiți la monitoare ăștia de-astea. Hai, un 240, na. Salazar even eating that second flash and Demka, oh, he's too good, gets away with the murder. It's such a key component of their map control. They just really want this A main space, knowing how much of a black box it can put the CTs into. And now they're pivoting. So just in the trajectory of that smoke, so they know exactly where that came from. Careful now, Gizmi. Aș vrea să văd și răspunsul lui Panțărul. Păi Panțărul are salariu, poate să ia ce vrea, mă gândesc. Nu cred că l-afectează, dar... Crezi că lui Panțărul ne-a zis că e overkill și arată acolo? Și a făcut setup să moară frații mei tot ce se poate mai bine și...
Yeah, it's all good. Vă mai susțin niște chestii. Aveți nevoie de prea puține chestii. Gen, upgrade-urile pe care le faceți nu vă ajută atât de mult pe cât vă ajută upgrade-urile pe care le-ați face dacă ați studia un pic jocul, în ideea în care ați încercat să gândiți mai mult, să înțelegeți ce se întâmplă niște chestii, să dați. Acum, nu. Din punctul de vedere, sweet spot-ul, ca și bani în momentul de față, e 240 de Hz, 10-11 milioane, nu îți trebuie mai mult, ești nebun în momentul de față. 360 e pentru full pasionați, dacă n-ai ce face cu banii, că nu o să te ajute să fii nici măcar cu 5% mai bun, poate. 5% e mult, ești nebun, te ajută. On the B side, he's just essentially seesawing between the two when you get blocked at the other. He used the old adage of you can't plant in middle. And the CTs will use their util there regardless. So, LMBT, coach of Monty. Să vă stac la Clania. Doar să dați banii pe monitoare. Am făcut 10 din level 4 în aproape 200 cu jucători random de pe clan. Bune? În sfârșit un lucru bun, ești că tot ce aud pe clan, în sfârșit mai și zice un băiat un lucru bun de clan. După runda asta ne mutăm la OG chat. Uite, am auzit la buretele, nu, un site ăsta dubios, dar e 60 de lei buretele și 70 de lei transport, nu recomand. Hai că dacă ai bandă spart, recomand, dar cred că există și site-uri mai ok. In towards B. Just charged on up. Warro's got 11 frags. Now they're out of position, rotating in, side's given up. What about that 4-letter word, chat? Mai slab jucători sunt pe clan. Știi că poți să te joci în clan cu stacul tot de prieteni și gen te bagi în leaderboard-ul de clan, te joci în Gold League, că la cum te exprima mai mult de Gold League nu prinzi și o să faci și misiunile. Schimba tricou, da, da, da. 6-1, chat, hai să ne uităm la Apex cu OG, da? Haide băi, hai OG-ul! Hai OG-ul, chat! Ai un spam acolo cu OG-ul pe chat. Am dat la OG, gata, ce am prins, am pierdut un frag. Din păcat. Cred că s-a băgat heavy god ăsta peste, aba nu, s-a băgat peste el. Bun. NEXUS finds one onto Sense. Oh, and the head is ripped straight off. Okay. Just Kakanito with a dualies left end. They're peeking into him one by one, but NEXUS will find it. Au timp. Bravo, băi, bă, asta zic că dintre toate echipele mi se pare cel mai bun match-up ăsta pentru OG. Pentru că nu sunt o echipă atât de foc individual Apex. Sunt o echipă poate individual, dacă ei pe toți așa, poate un pic mai bun, mai experimentați, dar nu sunt vreun o lumină, știi? Adică poate să-i bată OG. Mi se pare așa pe stilul lor potrivită. Cât au la Nexus, cât s-a calificat, nimic, 0. Dacă nu se califică la Major, iau tot 0. Doar puncte pe LTV, dar nu prea le înseamnă nimic. Yeah, the UMP, man. Some people love it. It's kind of like Marmite, right? You either love it or Amazonul buret de la 10 euro? Păi da, și transportul la fel e mult. Nu aduce nimeni asta în România, că nu se cere, adică câte de-astea s-au dat, cred că în toată România, 100 poate, sau că na, lumea care face podcast, de exemplu, are microfonul ăsta și are burete la negru, care arată bine și arată premium. Nu l-am pus la galben așa la show, să se vadă mai... Atenție. Oh, full au, liber, ești de bun. Ce se joacă, doamne, aici? Ăștia au luat, uite pe aia, așteaptă cu bomba la B. I realize there's still plenty of time left on the clock here, so they're going to have to be holding their positions for the time being. Stiko getting aggressive up into the donut area. Oh, gets the drop onto Heavy God, and that's one of the SMGs that will trade hands. Also takes a bunch of damage and puts it straight into the face of NEXUS. Stiko single-handedly cracking open this round. From an A-side fake to a real A-side take at this point, as he has slain them. But the CT still don't want to rotate off. They still don't believe in this one. They're trying to hold their angles. Regali finds a trade at least. Shuts down Stiko. Kakanito slowly makes his move from lane. For OG, you're down to just 2 players. Regali and Kito are the only survivors. Există vreo șansă să pice Nexus cu Spirit? La 2-0, cred. Kito's on the prowl, though. The timing not going to be favoring Kakanito, so Galil now traded up from the SMG. But with no kits between the two of them, more grenades. Parcă dacă fac ambele 2-0 poate să pice Nexus OG, dar Nexus ar trebui să-i bată pe mouse acum. So Stiko by himself with the Tech 9 through donut and mid.
is going to carve Apex straight back into this. The force buy has worked out. By the way, just as a side point, I think he's earned it. Go check out his YouTube channel after this. It's an actual banger. Genuinely. Vreau să fiu băiatul ăla când joacă IME, dar ce s-a jucat azi? IME s-a calificat deja. A terminat grupa. Salut, Aim. Știu, am mai avut discuția asta cu băieții, doar că, din păcate, pentru monitoarele pe care le are toată lumea, diferența dintre 400 dpi și 800 dpi este mecanic insesizabilă. Eu înțeleg că spui că se simte la fel sau ceva, dar este placebo, pe teste, pe clipuri, pe tot ce vrei tu. Adică la modul... M-am uitat chiar ieri la un clip despre la un băiat care e între cei mai buni reviewer pe partea de gaming și pe tech. Și am discutat despre chestia asta. Singura diferență pe care o vezi, adică teoretic, cu cât ai mai mulți DPI, cu atât își face, de fapt, și herți, cu atât își face, de fapt, la mai mulți herți își face update mai repede, dar nu simți, crede-mă, nu simți diferența. Sigur, dacă ai mai mulți DPI, poți să spui, dar herții pe care îi are lumea nu prea se simte. O să-ți arăt clipul, poți să te uiți tu să vezi. Poate am înțeles eu greșit în engleză, dar... A spus că diferența e placebo, gen. Sau se întârziere să nu au intrat pe server. Au venit cu RATB-ul la piper acolo și... cum îi zice, a picat curentul în troleul ăla, cum ar veni, înțelegi? N-au mai putut să ajungă. Asta este, când se organizează România mai derbiș. Au trebuit să piardă 13-0 și o să joace următorul meci. Ce vrei, România, frate, n-ai să faci. Te pup, Andy, te pup. 1600 pe e cam mult, dar pana mea. Da, de ce spre 3000 de like-uri? Bun. Hai runda asta, smoke, def, au două smoke-uri, dar nu def. E bine, stau amândoi împreună. De-aia zic, e bună echipa asta pentru... Bine regal aici, s-a poziționat în dreapta să-l țină pe ăsta, să nu fugă. Bravo, băi, OG! A, bine, au plantat și stau să cumpere, dar tot e bine. Turns it back around again. The hype is dialed up to 11. A successful retake of 2-1, but I wouldn't be surprised if Apex... Sau de fapt nu mă stai așa că vă caut videoclipul și ca să l-am pe chat, îl caut pe celălalt monitor ca să nu vă stric experiența la joc. Că legat de asta cu DPI, că chiar m-am uitat la acum 2-3 zile și m-am uitat la multe clipuri, trebuie să-l găsesc de repede în istoric. Că mi-a zis cineva ăla, uite-te la clipul ăsta să vezi că contează, că e diferență, m-am uitat la clip și el zice placebo, ești nebun. Making you think that maybe there's room for him to secure that round. But bomb plant is a bomb plant. The game goes 2-1 then, so very back and forth rounds at the start here. Regali making the heads-up play to bring out the scope. So the AWP is now donned and stationed as the sole weapon towards the A site. Meanwhile, everyone else, well, they're running straight towards B. The nades early will deal damage and slow them down, though. Control hotly fought over, but it's pretty much one-sided in the fact that there's no T's here. They've all just pushed straight onto the B side of the map, up through ramp 2 for one trade, making the most of this opportunity of host plant. Regali still stuck back at CT side behind smokes, and NEXUS and Heavy God have been forced away from smokes. Looks like it could be another save here, Jackie. There's not really a way back. Da, clipul se numește Before You Upgrade to Higher Polling Rates. Are 500.000 de vizualizări, acum 4 luni postat. Optimum e băiatul care a făcut clipul, dacă vreți să vă uitați. Eu așa am înțeles. Acum, dacă am înțeles, e greșit din clipul ăla. Nu cred, dar e posibil să dai seama. Basically guaranteed just from one frag. As soon as Fiku fell towards the back of the bomb site, Quito with the MP9 up close. He only gets one, and that was nowhere near enough. Regali at least hits a nice fadeaway. But it's more important that he stays alive rather than deal damage to them. O să se dea famas. Nu e rău. No matter what, as they save 3 weapons for him. If he threw away the AWP, then the whole save is kind of pointless at that point. Regali, another one of those Romanian players that will be taking part today. Of course, we have NEXUS coming up next on the A stream. Ei, uitați-vă că vorbește și de DPI și de polling rate, nu doar de polling rate. Știu că nu e aceeași chestie, dar uitați-vă. 2-2 though the scoreline here, Jackie, and the pressure back up on OG. You know, you were mentioning before about how they're on a 4-map win streak when it comes to
Ancient, some notable wins against the likes of 3D Max, for example. They've also played against a lot of very tough opposition in the past. In Katowice, they went against Na'Vi, Big, Furia, Spirit, VP, Monty. These are all legit teams, obviously tier 1 sort of teams. On the side of OG, when they're playing others on this map, it's typically lower down opposition, the likes of NEXUS. Then they played against Falcons in Blast Premier Spring and they got wrecked 13-2. So there's a bit of discrepancy in terms of the nature of the teams they're playing against. And that's kind of been the history for them as well. Whenever we have seen them recently at events, they've been always the team that falls out in either last or second to last sort of place. This has been very repeat for OG. So they haven't had too much stock, you know, not too many things to look back on and think, you know, we're looking really good on this, we can improve from here. It's not been great for them. Especially with the online. Vă realizați că noi vorbim aici de DPI și de niște detalii care, nu, vă concentrați pe lucrurile super irelevante, adică nu irelevante, dar nu contează, jucători care joacă cu 400, cu 800, diferența nu e ceva că se mișcă mai smooth, că sar pixelii, că am citit câteva explicații pe chat acolo. Credeți-mă, nu asta, dar asta nu-i counter, ăsta nu are legătură, gen, adică sunt niște chestii de nici nu merită discutate, dar dacă e super pasionat, așa, gen, tech geek fiind, da? Credeți-mă, sunt alte chestii mai importante în counter, care contează mai mult decât măcar nu fac 2 de eco, acum fac singur de eco. Apex will be taking the lead, and whereas it's been back and forth throughout these previous rounds, this is now făcut și alea pe dacă am făcut eu în continuu redrag, am mai ca să fac, am făcut de-am spus în seara. Bă, credeți-mă, deci voi ce vorbiți voi de PC-uri mai multe sau ceva, bă, vă trebuia 200 de FPS-uri, 200 și un pic de FPS-uri care, na, îți iei cu un PC, obții peste 300 de FPS-uri cu un PC de, nu știu, 3000 de lei de POLX, 3600 de lei CH POLX, da? Un monitor de 240 milioane, niște periferici de așa, cât de cât acolo, așa e, nu poți să zici că alea poți să și competiții cu ele, adică nu te gândi că... Adică nu... Vă concentrați prea mult pe chestii de-astea la modul 360 de Hz, mai după apar băieții, salut, am 4000, am 5090, n-a apărut, dar l-am eu și am 17900K, oare se mișcă bine? Adică, bă, calmați-vă un pic, ești de bun că... Vorbiți de niște detalii de-astea de... Se mișcă bine, de pierzi un fight din 100 îl pierzi, de-aia crezi că ai level 7, că pierzi un fight din 100 de la FPS-uri? Îți garantez eu că la 99 de fight-uri pe care le-ai pierdut, că te-ai bătut prost, că ai tras prost, că nu te-ai poziționat bine, că nu ai cerut flash, că n-ai avut avantaj în joc, că na, sunt anumite poziții în care ai avantaj, alte poziții în care ai dezavantaj, că n-ai fost în pic, că ai ținut, că adică sunt o grămadă de variații, dar nu de la DPI 800, 400, de la 360 de Hz, de la... Eu sunt în video în care întreabă jucătorii pro cu ce DPI joacă, nici măcar, bă, nu m-am enervat, mă, frate, eu încerc să le explic la oameni să salveze banii și de muncă, oamenii au luat o razna, gen, vor să cumpere, ei cred că dacă își cumpără Ferrari o să conducă ca ăsta, cum zice, ca Verstappen, nu e chiar așa, ești nebun, n-ai cum să păcălești, gen, oricât de poți să fii tu, să ai cel mai bun PC, într-adevăr, dacă ai un calculator, de exemplu, de 4-5.000 de euro, se duc altfel gloanțele, nu o să mint, dar te obișnuiești și cu mai puține FPS-uri să joci, dacă ai deciziile corecte, ajungi poate să câștigi bani să iei tu calculatorul ăla din concursuri, înțelegi? Mi se pare că și cu ei mei am vorbit la un moment dat, știa că el la PC slab rău de tot până a făcut niște bani de ropăl sau nu mai știu, de pe SEA, când am jucat noi în bootcamp în SEA și bă, erau câteva sute de euro acolo dacă te jucai în top și din SEA și la calculator mai bun, dar avea PC slab. Adică știa, bine, acum poate să-și calculator vrea, dar acum are calculatorul pe care l-a câștigat la Kaufland, mi se pare, ești bun, parcă. Zicea că își face un upgrade. Adică calculatorul ăla care are procesor, cred, mai slab decât sunt astea de la avut la Major în prima zi. Că ați văzut și voi când face stream că îi se mișcă prost rău de tot, dar i s-a părut că a jucat prost când a făcut stream, i-a aruncat în aer pe băieți. Și repet, lui se mișcă foarte rău când face stream, se vede pe stream-ul lui că se mișcă rău. Deci... No, just touching on Jacob there. Nu scapă aici. Regali is going to get traded out. Nearly got another kill. That would have been costly on the side of Apex, but the Norwegian player previously. Scap level 10 și 60 FPS-uri, da. Poți să pe level 10 e super ușor de făcut, dar e doar de să înțelegi jocul, să știi ce decizii să iei, să-ți tragi un pic, să te miști un pic cât de cât bine, dar din nou, despre așa pe
with Renegades, another team he played with in the past. Was it the Lasă să cumpere de toate, noi investim în Intel Nvidia și pe stăm pe spate. So this is a Da, mă, dar tons and tons of experience. dacă vrei să fii mai bun la joc, nu trebuie să dai, adică nu poți să cumperi chestia asta cu bani. Trebuie să te antrenezi. Mamă, bun nade ăsta. Ah, ba nu. Mamă, dacă pica nade-ul ăla mai bine. The two players set up close in donut. Maybe this is going to be an opportunity where finally Heavy God will get a chance to show what he's made of. Trebuie să stai pe regalii Avenger, cred. Up by Red Room. Everyone else can Avenger back off and rotate round towards lane if they want to as well. And Stico just holds for any shenanigans towards A main. They've got all the map control in the world right now, but NEXUS sees him. Alex, ai în interviu pe care a dat pentru Navi pe YouTube, care are un gunoi de PC și că nu se joacă așa mult în timpul liber. Dai seama că ăștia Pro oricum se joacă pe 700 de configurații, adică la ei totul e vorba de decizie și de așa, nu de PC-uri neapărat, că n-au același PC acasă, adică se joacă la concursuri. Uite, la PGL în primele 2 zile a fost un PC care ducea 206 de FPS-uri, după au făcut upgrade, mergea mai bine, adică oamenii s-au jucat practic într-un concurs pe două tipuri de PC, să zic așa, adică nu contează, e vorba de decizie, de picuri, de utilități, de alte chestii, de game sense. Asta nu poți să-ți iei tu și 490, nu le dezvolți. Decât dacă nu te joci, na, te uiți pe demo-uri, înțelegi ce se întâmplă, de ce se întâmplă niște chestii. Și mă rog, e greu și să le dezvolți oarecum, adică le dezvolți și în stack-uri, dar e mai greu un pic, adică dacă vrei să te joci la competiții, nu prea ce te joci pe Face It e altceva față de competiții. La competiții sunt alte timing-uri, pe paguri sunt alte timing-uri, se joacă altfel, alte stiluri, alte fight-uri. Adică pe paguri fight-urile se dau în primele 20-30 de secunde, la competiții, uite și tu, la 20 de secunde spate la 3. Nu o să vezi asta pe Face It, e că dacă dai niște transpirați de aia de se antrenează pe Face It că n-au găsit antrenament. Bun, bun. Bravo, bă, Heavy God, bă. Bravo, băi, frate, bravo, băi, regali, bun. Come on, you OG. It had to be so frustrating for Jacob because you've managed to kind of funnel this path around the back of the CTs, and you know you've got a really good position, but then Heavy God gets the first kill onto Big Box. Dacă vreau să fiu să fac live plătești cum fac casting pe meciurile de la RMR, am nevoie de contract cu PGL-ul. Poți să faci gratuit, dar trebuie să ai delay 3 minute și... Aia că nu știe community guidelines, trebuie să ai delay 3 minute și să te uiți pe GoTV cum ar veni. Gen, dacă vrei să faci cum fac eu aici de am camere și ce trebuie să plătești drepturi. Care, na, costă câteva mii de euro, dar... Mulțumesc Dumnezeu și comunității, am putut să le iau. Which is really nice. De ce ai două să mă Mousepad-uri? Pentru că dacă țin tastatura pe birou, mi se pare că e foarte gălăgioasă, orice tastatură aș avea. Și de când stăteam cu ai mei în apartament, m-am obișnuit să am un pad sub tastatură, că nu se mai aude la fel de tare. Nu mai răsună atât de tare. M-am obișnuit așa. Bravo, Nexus. Da, după partea asta joacă Nexus, să știți. Estimez cel târziu 3:30 că începe. Estimez. Oricum nu ne mai mutăm după stream-ul ăsta, adică indiferent ce se întâmplă, rămânem pe stream-ul ăsta ca să vedem ce zic comentatorii, să vedem și noi pozele cu ei și toate alea. Ai dat mai mult de 3.000 de euro pe drepturi, da. Și acum vine următoarea, ai dat mai mult de 4.000, ai dat mai mult de 5.000, ai dat mai mult de... Ce contează? Hai zis că nu pot să vă zic. Am fost mai mult decât am dat la Blast, o să vă spun la anul, când o să termine majorurile și o să mai conteze. Dar mai e un major de la PGL, nu pot să vă zic după ce se termină asta, că am plătit 2 majoruri. Ăsta și ăla din Shanghai, mă rog, ăla din Shanghai nu l-am plătit, dar e contractul semnat. O să am de plătit înainte să înceapă majorul. Da, mulțumesc comunității, dar vreau să zic că la banii mei nu mai contează. Păi eu fac, cât zicea băiatul ăla că fac, 30.000 de euro pe lună, pe săptămână din clan, la banii mei nu mai contează, îți dai seama, hai că nu contează dacă e. Hai că nu contează. Smoke wall goes up as well. It's Blast. going to bloom and gives them access towards the site. 10 seconds though. If he can deny the plant, that's the difference maker. But the spam gives his position away, and one by one they lose their heads. It's all on Heavy God. This is a ridiculous round from Stico with those 2 entries he's picked up, especially the first one. But Heavy God is still alive. Are emoții BTN-ul? Bă, B dintre toți ar trebui să aibă cel mai puține emoții din punctul meu de vedere. La meciurile astea cu miză de obicei B chiar joacă super bine, mai ales pe LAN. Se activează așa cumva și are și multă experiență, că s-a jucat la 1.6 și la CSGO și dar... Na.
taps the bomb. Spray is not quite there, and there will be not enough time for the defuse. Dacă dădea mai bine smoke, poate... A valiant attempt, but some exquisite entries where Apex were behind for the bulk of this round. They'd lost the early trades up mid, they'd lost ramp, and Stico on the drive-by just nails Regali. Bă, da, eu sper să ce fără emoții, că n-au nimic de pierdut, adică... Pana mea, ce ai? Really well played by Apex. Important dacă scos banii înapoi, nu știu ce să zic de bani sau ceva, adică nu, eu nu am cumpărat drepturile gândindu-mă că să-mi scot banii, știi, nu mă așteptam să fie Nexus la RMR, nu mă așteptam să fie interesul ăsta mare sau ceva, mă bucur că vă plac competițiile, mai ales că anul ăsta avem drepturi la toate, gen, am luat toate blasturile, am luat ambele majoruri, la toate EM-urile și SL challenge-urile și toate astea, adică în principiu singurul concurs la care n-am drepturi, dar am avut anul trecut la Gamersate, deci mai probabil o să am și anul ăsta la Gamersate, ar fi ăla și poate să mai fie ceva, vreun CCT de ăsta, să vedem acolo dacă avem echipe sau români să ne uităm la el, dar nu le-am luat cu gândul că o să-mi întorc banii sau așa, depinde, poate dacă o să-mi fie niște campanii pe perioada majorului și așa, poate da, dar nu contează, adică mie îmi place și sunt super fericit, nu mă așteptam niciodată să uite atâția oameni la meciuri de counter și atâtea ore, adică ore întregi, zice, bun, nu una, o oră, două și gata, adică 9 ore, 10 ore pe zi, să ne uităm împreună, mi se pare insane. Văd, suntem în 2024, bro. În România netul e foarte bun, nu are sens să discutăm despre lag, sincer. Adică înțeleg că sunt persoane care poate nu au neapărat o conexiune foarte bună, dar în mare parte dacă ai o rețea ok de internet, ar trebui să ai un net bun, mai ales în România. În România netul e top, cred că încă în continuare top 5 în Europa, ceva de genul. Foarte, foarte bun net în România. Adică trebuie să fii foarte izolat ca să ai net prost în România din punctul meu de vedere. Gândiți-vă că eu mă joc PUBG cu Mad și el își face hotspot prin telefon pe USB și tot se mișcă bine, adică... They'll definitely take one casualty when you're up against Eagles, and 5-7s in this current iteration, like CS2 is very powerful in the calitate preț 100% e locul 1, da. How many times have we seen teams in these weak half buys come out and prevail? So a 6-3 scoreline on the horizon. It is just Stico that nu mai e top 2 în lume, nu, mai cresc că mai mi se pare că a depășit și Indonezia, mi se pare și Coreea a depășit. Nu mai era, parcă e top 5 în lume acum, nu mai știu. Da, știi că am jucat pe hotspot și stă în, nu mai știu, în Valea Dragonului, parcă. Ziceam noi Valea Dragonului. Marca confirmat traseul lui Mbappé. Fabrițiu trebuie să zică, frate, Fabrițiu, nu marca aia dau 7 știri pe zi. Nu mă interesează, ești bun. Dacă a zis Fabrițiu că a semnat Mbappé, a semnat Mbappé, mi-a luat tricou cu Real Madrid cu Mbappé, dacă nu e. Fabrițiu trebuie să zică, când a zis Fabrițiu, here we go, am sărit în sus până atunci. Ăștia de la Digi l-au dat transferat de 700 de orice era, cauți tir cu Mbappé, 7 pe zi. Fabrițiu trebuie să zică, regele. OSB Hub-ul adaugă input lag, adică, asta, bă, eu m-am uitat la un clip și am văzut pe teste că dacă ai hub de USB-uri 3.0, n-are niciun input lag. Înțelegi? Adică eu n-am vrut să-mi iau hub de ăsta, că m-am gândit că îmi bag periferici în el și poate am input lag. Dar m-am uitat pe teste, am văzut că n-are input lag și am stat pe spate, nu mai știu de la ce. Poți să cauți acolo, că dacă cauți, eu m-am căutat un clip, m-am uitat și mi-am luat ăsta, ca să nu stau cu 2 rânduri de periferice, că n-are sens. Really nice player, respected for the right reasons. At the minute though, we'll stick to the present. OG trailing by 3 rounds here on the CT side. They need nici Fabrițiu nu mai e, ba da, Fabrițiu e rege, mă, ce ai? Fabrițiu e rege, nu știu, are rație, ce ai? 100%, adică și anul trecut când a anunțat niște chestii, tot ce a anunțat că se mai schimbă aia și mai pică transferul, dar ai ce să faci, să mai fac și ăste de alea, adică am mai dat transfer, l-am mai dat pe unul, nu știu pe la ce echipă asta de a aplica testele medicale. A venit om, a făcut testele, a plecat înapoi, dar n-am mințit cu nimic Fabrițiu, pentru că Fabrițiu e regele. Să mă, adică 99,9% mi se pare că are rație doar pentru că unele transferuri chiar mai pică last minute, adică se bate palma și mai apare ceva. Bă, nu știu ce să zic, deci cum e Germania peste noi, că din câte știu toți oamenii, toți românii care sunt în Germania se plâng de net, dar poate nu stau în oraș neapărat, poate stau pe lângă, pe unde e mai ieftină chiria sau nu știu. Adică eu știu că
Poate ca și calitate e bun, dar e foarte scump. Asta odată. Și doi, știu că au foarte mulți probleme, că știu că Robert a stat în vreo 2-3 locuri pe în Germania și mereu se plângea de net. A zis că nu stă în oraș, adică stă undeva, na. Uite, și că au Singapore, nu știu ce e, Hong Kong, Chile, Dubai, cred că mă rog, Arabia aia, China, Thailanda, America. Uite, Danemarca e mai bine ca noi, Islanda, Franța, mai bine ca noi la net, Franța? Unexpected, ești nebun, Franța. A significant lead is beginning to get built. And it will be Apex that on in that 7-3 lead. 70 de euro pe lună și am 25 de mega în oraș. Back down to pistols. They haven't had much success with these weapons. Heavy God is teeing off the way you'd expect, but some of those other players getting a little bit silent in these last few rounds. Ooh, okay, pistols overwhelming the first man at least, but Sense always so good in these positions, just able to spray his way through them and puts himself on 10. So Regali, NEXUS and Heavy Gods, the last three that remain for OG, a round that looks like it should almost be a guaranteed ape for Apex if they play off each other. You can play the trade game, use the range advantage you've got with those weapons, and that utility alone has drawn the full rotate back around. You can wrap off from this. Bomb hasn't really been seen yet. You could back off if you want. Deco can take that all the way through spawn, and they're going to try sell the idea that this is a full commit, at least with the util they've got. Deco anticipating they may very well push down on the ramp side, and Jacob has his cave covered. Two players, Regali, Heavy God, both in a 2-for-1 trade, not too shabby at all. And Heavy God now, with a bomb down, could have reached through another couple players. Hai, ultimul bai, o 4 și pistoalele. Knock, knock. Who's there? Attack 9. There you go. Terrible dad jokes for you, Vince. We've reached that point of the game. Din câte am înțeles, noi avem net așa bun datorită faptului că am avut foarte multe rețele de cartier. Asta am încredere mai mare în sursa asta pe care o am eu decât ce ai scris tu acolo cu Ceaușescu și cu Fire și cu dalea. Eu din ce știu, avem net foarte bun pentru că am avut rețele de cartier care au creat un fel de infrastructură pe baza căreia s-a continuat o chestie. Și avem fibră și de asta. Yeah, understandable. I mean, it's been paying out really well for them over these last sort of 4 or 5 rounds. But NEXUS locks it down with the M4 tagged on a 12, but that doesn't matter. He has thwarted this A play. It is all about B now, so they're going to be picking up the pace and getting in here as fast as possible. Well-placed counter flashes, though, is blinding the oncoming T's. Așa, Andu, că mă intru după runda asta. Really solid hold this round for OG. Just what they were hoping for. It should secure them 4 rounds come the second. E bună, e bună. So not too bad, all things considered. They'll be disappointed considering how close this game started, but 4 is enough to play off. Could have been a lot better, could have been a lot worse. Salut, salut! Take it for what it is. You'll be happy with the fact you've at least got something to build from. And a pistol round, really. Current CS can do so much for you. Can bail you out of a position like this. I'd say that's one of the only things as well. I feel this OG roster campaign to... Frumos, băi, frate, băi, frumos. Talismanul, băi. Asta este, mergem cu Hermannsteinul, nu? Similar sort of story though for Apex, really. De ce nu aveți servere de România pe fizic? Că nu departe, adică că n-are sens, adică poate să avem, nu știu. Să mai adauge servere, dar se pare că acum avem, nu știu, sunt alea pe Polonia, parcă de ping 20 pe ele. Skirmishes, 11 kills to him, 14 to Jacob. The veteran showing that he's still got it. OG, though, desperately require this pistol. As you highlighted, Jackie, they are definitely capable. But we're seeing that as use in play. It's going to be more of a consistent theme over the duration of the upcoming months. Haos la început, după i-au băgat ăștia în niște ecuri și nu prea mai mers treaba. Dar au fost apropiate rundele, dar un pic mai multă experiență pentru Apex ăștia. Da, să-l trage legare acum la pistoale. Hai să ne runda asta. Very important round. Iau pistoalele aici, se joacă bine rău. Ce ai? 8-5-8-6. Este nou nimic, acum doar flash. Are și fake-ul pe 205, acum văd. Da, nu știu ce trebuie să le trag aici. Uite-l pe ăsta, a făcut pe aia lui Rob Sense ăsta. Îi face unul bait, mă gândesc, nu?
Ăla 1, numărul 1. Sol Y2530, 11 milioane, cred că e Paltex. 240 IPS. A apărut anul ăsta. O, și să zic. Bun. Bravo, băi, Și băi, e bună! Trage regali. Hai că ai vorbit să mor. Ai vorbit. Eu așa am fost, băi, dar seară că am încurajat Dinamo. Tu ai vorbit. Păi și am zis că e bună, că erau 3 la 2 și am zis. Nu știi istoricul de gherlă. Oh, it nearly went so wrong as well. Luckily for them, Stico's in position. Da, frumos. Obviously, Kakanito does kill everyone, exactly what you'd want. Șoșoiu. Nu o să vină Nea Lucescu până nu se face stadion, nu o să vină nimeni. Șoșoiul, a venit mai ia, mă. Mai ia de recele. The mount of a female person trebuie să... Băi, frate, băi, of an old female person. Like gură de babă. He's had a solid game, hasn't he? I keep going back in my mind to that crazy one-tap entry landed on. Dacă vă uitați la fraguri, mi se pare prea dezechilibrat scorul. Bun plantul ăsta, bun rău plantul ăsta. Bun rău plantul ăsta. Dacă mai moară și noi aici... Mai trăgea la 1 acum, îi băga la balamun cu primul bai. Dar oricum îi bagă la un bai prost, dacă... De ce nu se închiriază arena Dinamo? Apropo, Cosmine, faptul că eu am fost ieri la rivala de moarte a echipei pe care eu țin. Tu diseară vei ține cu FC Sebi împotriva fraților de la Ucluj? Nu, frate. O să vreau să bată Ucluj și să dea gol Olar. Așa, nu? Deci eu vin acolo, îngheț. Păi da, bă, dar și dacă era FCSB la retrogradare și eu țineam cu ei, da, așa mai poate să piardă și ei puncte contra fraților de la U. Ok, deci așa și-ar pești. Oricum ia campionatul FCSB, mai poate să și piardă. Au nicio șansă cei. Nu ia nimeni campionatul anul ăsta, afară de ei. Cum, că dacă se încurcă... No, e jucat campionatul, mă, ce ai. Bă, rapid era să se bată Dinamo. O să așa... From NEXUS that shuts him down. Te cu ce șarpe sta la masă. Bun. Am uite câți bani are Naucă, are 5.000 să moară Jana. Deci să mai pierdă că joacă cu frații de la 1. Albeit Norcon and SMG at this range isn't going to do much. That Molotov is going to stave off the push a little bit. Jacob through the smoke and he gets the clean entry. Just what they're looking for. That bypasses and mitigates some of that mid control now. Although Fiku is in the cage. Dar n-am cântat, bă, pentru Dinamo, a fost un playback. S-a auzit unul din spate care cânta, exact pe ce făceam eu din gură. Bă, dar fii când zic bun, se pierde runda asta, mă. Hai, tragerul ăsta și ăsta din dreapta. Is that option for Stico to get aggressive, but he decides better of that choice and backs away instead. Ooh. The bullet spam towards the side, barely missing the target of Regali though. La nu vine, mă, J-Cam sau? Ba da, vine, dar uite de unde vine. Back up in J-Cam, but it's an absolute marathon that he's got to run. And the problem is, of course, that water gives away such a premature audio cue, so he can't sprint the whole way. He's got to slow it down from here, and time's basically gone. So you're throwing this round into a position where now we're just playing for exits. If they come back towards T4, maybe we'll take a couple of weapons out of the house. If they exit towards mid, Stico's ready for it, but OG will get the round. I think the idea here is to try and choke out OG and get as many casualties from the bomb detonation as possible. And that's very likely now because Fiku is low, so is Regali, and they are nullifying, neutralizing the retreating T's. I'm not sure Regali is try and deal with as many of these T's as possible, force them to go for those rebuys, really hurt their economy. The devil's advocate side of that, though, is that the CT's economy is not fantastic. Ce boschetarea pe ăștia au făcut corect, dar puteau și salveze să-i lase pe băieții ăștia liniștiți, nu? Postează Nexus vlog nou din bootcamp. Alea două au fost, alea două documentare și atât. Nu mai sunt în bootcamp, nu cred că am mai filmat nimic. Adică ce am mai filmat după au filmat pentru documentarele, s-au antrenat. Acum o să fie doar de la major. 13-9 extatic, mamă, dar aveau 6-1 Montea, dar expected fără Sam, dar ăla e greu, adică...
Sense good towards middle. And for OG, they've been hit with a reality check. Suddenly it just falls down Uite, to vedeți 2 picurarea în players, Heaven? Regali and Heavy God. Păcat The că aveau whole bani buni aici, round, the dar... whole team staring Oh, down da, at them. stins s-a băgat This în is a very sta. impressive performance from Jacob, man. Like, Da. Ce bine au gestionat banii Apex ăștia tot meciul să mă orăși, dar mi se pare că au avut bani în fiecare rundă. Sure. Deci și pe Tero acolo au forțat, au avut mereu buy-uri periculoase. Cred că au făcut vreo rundă full de eco. Apex. The graph of Sense having 4 multi-kills. Well, Jacob's got 4 as well now. So he's been out there, he's been getting killed back to back to back. And that's a big difference maker in how this entire game has gone. It feels like OG have never been comfortable. They've never been in a situation in any of these rounds, CT or T sides, where they felt like they were in control of the situation. And Jacob again locking it down with another 2 kills to add to his 2 beforehand. NEXUS joacă după meciul ăsta. And 19 frags. The veteran is Mă duci la here to fantasy? stay. He wants to catapult Apex into that 1-0 bracket. Makes your life so much easier Pe as well. streamul celălalt ce începe chat. Cloud9 cu Pera. Cloud9 cu Pera, ar trebui să-i cocușeze Cloud9. Da, cam nașpa. You have to try and make the best of every game that's put in front of you. You have to beat every team here. It's an absolute gauntlet of a format. It's why it means so much to make it to the majors. And at the minute, this man is making major moves as he slays with the AK. It's easy pickings for him. 4 frags against the Glocks. Ce le faci, băi, JKM 23 cu 12? Just gone. Yeah, this is like shades of Jacob from 2015, 2016. You know, the Jacob I was talking about before, and like the likes of FaZe and G2. Really solid on the rifles. Yes, this is against an eco, it's against Glocks, but it's the way he's been playing throughout this entire map so far. Consistently good on CT and T side. Da. I believe he just got an ace. He did, mate. An eco ace, padding those stats, but let's be honest, he had about 20 kills before this round even started. He was sat there before the game, watching the woo, watching the donk. He went, not good, not I good. want one of these games. Mamă, adevărat, stream-ul a, meciurile de stomp, ești nebun. Te rog, nu ridica această etichetă pentru stream-ul a, te rog. Frate, au fost meciuri gen 5 runde au fost maxim, asta e gen meci lung pentru stream-ul a. A fost 13-0, 13-2. Până acum, 13-5 pare. Refuz să fac o conexiune pentru următorul meci, te rog frumos, da? Păi o să le dea stomp NEXUS la Astralis, lol. Asta da, asta gen e clar. 13-5 o să-i bată NEXUS, o să fie ceva de ăsta. O să fie, nu știu, 10-2 prima parte NEXUS și pe care mai au ore de pisare și pe bagă NEXUS la balamă. Top fragger cine? Fragger, Raga. Sau bătână, Bottom fragger? Ersin pare gen care are cea mai proastă poziție, dar să vedem. Bine, frate. Nu merită să-ți iei 27 de inch pentru Bon. Nu merită 27 de inch pentru Counter. Prea mare. Now that Apex is spreading their legs, they are just running faster and faster towards that finish line. They've warmed up, and it's Jacob again with another opening too. This is his middle. The landlord denying it for everyone. Leaves Keto, NEXUS pushing up daisies at mid, and now what do? A triple threat for OG? Don't think the original gangsters will find too much success here. NEXUS Astralis 27-24, să stăm cu Aspacardin. Mamă, ar fi marfă, mi-aș dori. Aș dori, dacă prinde meciul ăsta 27-24, are rău de tot. Show de pe lume, ești nebun ce ai. Bun. Hai, Julian. Bă, măcar îmi dă puncte la fantasy regale. Aș ca bine. Yeah, especially as Regali didn't get that kill cleanly either. The shadow, but Ce le face Heavy God? Neutralizing Jacob. Comeback. Stico has the timing peak. I'm not sure they realize his position. He's going to go for the Molotov, try and deny this bomb plan. That molly is going to connect, but it's on the wrong side. Așa ai făcut, on the default position.
So Stico, in doing so, has given himself away in that trajectory of the Molotov. Așa ai făcut, As he comes through on the cave side, Heavy God is there on the off angle, still takes it. Keep in mind that Regal is extremely low, and Heavy God didn't do a single point of health in terms of damage. E bun, e bun de regal, oricum are și Molotov, dar n-are viață să dea. Te-ai scăpat, e bună. As he taps the bomb, there's not much time left here. Regali's going to show his hand, and he gets taken down by Stico. It's going to be close, but it should be the full defuse. Headset is off. Stico, full confidence, and Apex win this 13-5. Ce timing, bă, a picat toată pe cutie, ești nebun. That's the way the cookie crumbles at the end there. Apex taking it down. Masterclass from Stico. Some huge performances from the individuals. And a nice game for Apex, kicking it off in the Swiss. 3-star performances across our 3-match PGL CS2 major. Au nextat Spirit Mouse, nu știu ce. Bun, deci Nexus bate aici, așa, bun. Hai să punem așa, zic că e bat heroic pe Prizi, deși ar putea să-i bată și Prizi. Deci, în cazul în care se întâmplă rezultatele astea, adică dacă Nexus îi bat pe Astralis la pera cu Cloud9, mi-e greu să cred că poate să piardă Cloud9, dar, da, punem așa și aici Prizi cu heroic, deci dacă bat Prizi pe heroic, Nexus poate joace cu Vitality dacă bat pe Astralis. Dacă bat heroic, joacă cu Mouse. Și acum să ne gândim în situația improbabilă, cum că GamerLegion au un meci cu Guild Eagles. Mamă, e greu cu Guild Eagles în best of 1 să moară Jana. Ți-e greu când GamerLegion Guild Eagles. OG au cu Monte. Bun, bun, de bătut Monte cu ăștia. Ar fi bine, OG cu Monte e mecea bun. Și Astralis care joacă cu Peral, că logic, eu bătut Nexus deja. După care Nexus îi bat și pe Mouse. Aici bat Cloud9, Vitality, nu știu ce. Vitality, Cloud9 bat. Nexus îi bat pe Spirit 2-0. Nexus la 3-0, da. Astea sunt rezultatele în principiu. Și acum chestiile ți-am zis improbabile, în care există o șansă să piardă Nexus cu Astralis. Hai să vedem traseu. Dacă pierd Nexus cu Astralis... Da, adică chestia asta care Dacă pierd Nexus cu Astralis, Nexus joacă cu Monte la 0-1, la rezultatele astea. Sau cu GamerLegion dacă bat Prizi. Depinde de că la Cloud9 nu are ce se întâmple. Deci dacă Nexus pierd acum, joacă cu Monte sau cu GamerLegion. Monte sau GamerLegion. Da. De ce ai zâmbit când ai scris că Nexus îi bat 2-0 pe Spirit? 2-1 mai bate. O să le iau o hartă, îți dai seama. Ești copilul ăla, trage și băiatul ăla, într-adevăr. 2-1. Da. Adică 2-1, na. Cea, nu uitați de giveaway-ul cu mănușile, să ne exclamări giveaway pentru linkul ăla, pentru giveaway-ul private. Ia să vedem la Fantasy. Locul 13.000, frate, din 20.000, sunt bine rău, am luat 51 de puncte, am pierdut 5 puncte pe regal, eu nu o să moară, Jean. Mamă, da, Volt te-a aruncat? Da, și ca probabil, au avut la 2 runde, la 3 runde. N-are nimic, am aici speranță îmbătrânit și Ersin, frate, nu e problemă, ce ai. Nu e problemă de război. Oricum, frate, am fost patriot, da, n-am fost de la că stai așa să pun jucătorii. Am fost patriot, frate, am pus românii, nu? 4 români, nu? E singura variație de echipă în care pot să pun 4 români și donk. Uite, le-am pus boostere, dar uite, aici în liga mea, locul 590, sunt bine, că am pus românii, frate, frumos. Frumos. Nu trebuie pe regal, înseamnă că e nimerit boosterul ăla mai bine, nu? Trebuie să vedem ce se întâmplă, o să fie greu. Hai că începe Nexus acum. Uite, v-am zis, încep chiar mai devreme de 5 jumate. De-aia v-am zis că ora 4. Uite ce s-a jucat pe stream-ul ăsta, ești nebun. Uite ce s-a întâmplat. Gândiți-vă că Cloud9 și Pera ăștia încep în același timp cu Nexus, în condițiile în care ăsta e un meci în spate. Ia să vedem primul 5. Primul 5? Primul 5 Astralis, Device, Blame, Stavan, Șter și Iabi. Iar de partea cealaltă România în poartă cu Alexandru Sound, Ersin Chirichirică, Cătălin Dorinel Munteanu Stănescu, Raga Hagi și Adrian Guță Xelo. Adrian Guță. E bobesă, da. Guță. Frumos. Mare. Frumos. Știi unde e asta? Varvă, Crescu. Un pic de money ăla, zi, Casa de Papel? Bă, un pic de Tommy, nu? Da, Tommy, Tommy. Frumos, nu?
Da, Tommy. După Dumitescu gol. Și mai e un banner. Vrem stadion fără Johnny. pistă. Bine, și dacă ziceți pistă cu limba între dinți, na. Ei, mei s-a calificat deja. Really nice. Mai e un banner cu Alexandra, cu o tipă de campioană la campul parcă și cu o tipă de campioană la raliuri. Cred, ceva de genul. Nice. Really nice. Când vorbesc, frumos, Nexus vs Astralis, nu? Everybody, 3 pretty one-sided matches so far. After the break, we'll have Cloud9 versus Pera. Will it go the same way or will it be closer? Cum mă? Bă! Ce-au mă ăștia? Cum adică Cloud9 vs Pera? Că ăsta e pe stream-ul 2. Deci deja încep cu asta pentru că suntem români, nu? Da, normal, suntem români și bagă de-astea. Cum adică Cloud9 versus ăia gen? Că n-are... Bă. Că apărea acolo Astralis versus Nexus, nu? Deci până și PGL-ul care este asta românească, urât, de bă. Așa, scoate Nexusul din mână. A greșit. Stațuri? E Vigo de asta 106, nu? PGL Mafia. A greșit, mă, comentatorul, a greșit, nu mai tălați. Uite-l pe GCam, dar ce e concursul ăsta? Concursul de ratinguri 2 să moară Jana, uitați la stațuri aici. Ia vedeți, 286, 241, 215 și Chopper 2-0. Deci noi am văzut practic 4 jucători care au făcut rating 2 până acum. Uite-l pe Voro ăsta, ce bine a jucat, a pierdut aia meciul și a avut 1.61. Regele Voro. Ce e la Nexus cu ăștia? Ancient? Ok, Ancient. Hai mă, că e bună, mă. Băi, au văzut pe Big pe Ancient, ce aveți? Da, dar e bună rău pentru asta ales Ancient, mi se pare că e picul lor. Nu s-a ajuns la asta, mă. Au 67% în 6 hărți. E picul lor de obicei în Best of 3 Ancient ăsta. Bine, au bătut Tens, feriste minte. Nu e ca și cum. A avut derby cu Big. A făcut antistratul. Oricum știau, mă, că joacă asta, știau că joacă, nu i-au surprins la veto cu nimic. Erau 100% că asta joacă, n-am ce emoții ce ai. Ia, și Nexus ce hărți a jucat cu Ancient? I-au bătut pe Big, au pierdut cu OG, i-au bătut pe Endpoint, pe SK, au pierdut iar cu OG pe Ancient și aici la rest au pierdut cu Arlia și i-au bătut pe Jake Bube. Dar nu mai contează, că aici e irelevant. E pe LAN, bă, aici. Da. BTN e rege pe LAN. Am văzut și eu la astea ce s-a mai ținut pe aici prin București. Chiar e ești de bun. BTN e rege pe LAN. Stai atenți aici. Complete statistics. Fiți atenți. Îi selectăm LAN. Pardon, am dat online. Sunt boro de tot. Și iată și o știre din mediul fotbalistic. LAN. Uite, un igălât tank pe LAN. Nici de bun, uite. Uite rating-uri pe LAN. Mai mult verde decât roșu. Nu mai suferiți, că pe LAN e rege, ești nebun. BT rege. Bine. Poza întreagă unde se vede aproape tot banorul ea. A făcut poză cu telefonul și eu aici, vezi? Care e mesajul? Dă-i cu Tommy? Sau? Dă-i cu Tommy, da, cred. Frumoasă poză, băi, frate, băi. Cu a mea iubită. Ca să iau pe plus la fantasy trebuie să ca jucătorul respectiv. Depinde de rol, depinde, da, trebuie să câștige jucătorul, joace și el bine, mai multe chestii. Dacă știe și echipa joace jucătorul bine, iei puncte și la boostere și la rol, sunt mai multe variabile cum ar veni. Mersi, e Sami Vucescu și out of control. Us having played a lot of officials
in the beginning of the year. I think that's Cam pușteți că NEXUS bine. I think in officials here as well. Bine, bine. Îți e când? Și că sunteți mătușile de la țară, ești nebun? Ce să ție? Voi și mătușile de la țară. Nu vreți să vă zic acum când am programat să cer, dacă e și să nu fie nicio surpriză. Vă zic acum, frate, nu-i problemă, ce aveți? Altfel, alt răspuns nu știu. Ce pot să zic? Da, nu? Cum e, Adule? Zi repede, nu e la fel? Ce, viața? Brand, uite-te la Play Map și la mine, uitați-vă. Ia. Da, mă, ce ai? Da, mă, ești la fel, ești nebun. Vezi să nu mai ții 5 secunde așa că, na, pleacă în partea aia. Haha, pleacă frâna. Așa, bravo. Pleacă frâna pe pantaloni. Ia uite. I don't know what the community's expectations are. Like that's not really something that I can. 1 la 1. I do care that what we want to achieve in Astralis, and of course we want to achieve good things with this lineup because we feel like we have good players now. So yeah, it's definitely something that like it's a lineup that want to compete for trophies and hopefully win trophies. So that's definitely something that. Iată și o știre în premieră, incredibil bine cunoscutul streamer de IFC24, anul foarte aproape de a semna un contract cu echipa de eSports a celor de la Dinamo. Ce lovitură, băi. Fără mișto. Nu, a scris un băiat un mesaj. Am înțeles. Îți răi, mă, frate. Îți răi, atâta vă zic. Ia 3500 de like-uri până începe meciul pentru victoria Nexus. Putem noi ca oameni? Putem noi ca oameni să ne stricăm playlist-urile cu manele și muzică pop pentru un like corect la acest live? Ești ca și Dong, numai că el trage. Stai, mă, stai, ok. Some of the best teams in the world, I think, if you want to go through this group, because you're definitely going to meet. Oricum are tricoul ăsta XS Blame, de asta așa pe el, stați liniștiți. Are tricoul ăsta e XS, ești nebun, ce ai? Eu am M pe mine, de asta așa, adică M, mai lărguț, nu mă place să mă port așa XS, nu știu, e urât. E urât, așa se purtau cu călarii pe vremuri, nu știu. Eu trebuie să mai așa, mai lărguț, un pic mai oversize, un pic mai... Vrei Dinamo oțelul? Un meci dominat cap-coada de Dinamo. Dar oricum slab rău oțelul. Ești Dinamo și cap bine, dar chiar slab el. Forța Alexus să bate, să dea băieții drumul la brațe de pup. Andrei Nicolae, mersi frumos pentru primul super chat. El are tricoul XS, stai corpul XS. Astea sunt doar răutăți gratuite din punctul meu de vedere. Eu stau aici că trebuie, dacă l-au băgat pe Blame, trebuie să-l bage și pe BTN, nu? I-a luat pe BTN, l-a pus pe Luxelul i-a luat. Și Luxelul și lui BTN. Oricum mi se pare că l-a ținut mai mult pe ăsta la interviu. Da, cam mult, nu știu. Românii o să fie din nou. Hai. Ia? Bă, Intercontinental aici, nu? La Cadre din România, nu? Ce țară frumoasă avem, băi, frate, băi. Ia vezi, Valea Regilor aici unde se... Nu mai zic ce se întâmplă acolo, că... Băi, chiar... What is going on, everybody? Mă, de ce nu dă cu butână? Bă, dar iar manevră, ești nebun. Group B, the Bloodbath, and guess what? It's definitely lived up to its name so far. First things first, apologies. It's not Cloud9 versus Pera. That's on the secondary stream. Așa da. Bravo, băi, Jackie Chan. Afuera, băi. We've got Astralis versus NEXUS. Gentlemen, let me get your initial thoughts. This is an Astralis that's been floundering. How much they need to pick it up, take out NEXUS? Look, acum zice că de fapt era pe celălalt stream. Even like regardless of Astralis' performance at Katowice, regardless of the struggles they've had recently, this should still be an easy win for Cum adică easy win, bă? Alarm rails are going to be not just be ringing, it's going to be short circuiting. Băi, hai repede, 500 de oameni la studioele PGL să nu-l cheamă pe ăsta, măi, frate, băi. Ăsta cu ploverul argintiu, bă, fut! Merge cu banner în fața acolo, la piper. You've met your nightmare and you survived. That's it. Life goes on. The planet still tilts. You know, the sun still comes up. Peste acolo în studio. Cum ar fi Zafar acum 30 de copii peste băieții ăștia în studio acolo. There is something liberating about going through the absolute utter shit of a tournament and then being on the other side of it and saying, let's keep working. That's it. It happened. What's the worst that can happen? The worst that could happen is Nexus mai joacă astăzi un meci, da?
indiferent că bat, indiferent că pierd, indiferent de practic de rezultat, Nexus vor mai juca astăzi odată. Când trebuie să așteptăm să termine și meciurile de pe streamul celălalt, adică un meci care începe sau a început deja, plus încă un meci heroic cu prizii, după meciul ăla se extrag meciurile și o să înceapă următoarea serie de meciuri. Dar în timpul ăsta, adică după meciul ăsta o să ne uităm probabil la heroic cu prizii, iar după heroic cu prizii o să facem un case opening și după ne uităm la a doua serie de meciuri, bine? Regele! Regele, da, pitier frumos, frumos, regele, capitanul. Florinel, Hagi, frumos, frumos. Sound, regele, băgați-o șoarmă aici, uite cum îi sclipesc cu ochii, ești nebun. Băgați un... Ce zici, băi, Mihai, băi, băgați deci sound direct, mare Nicu Balci băgați înainte, ești nebun. Regi, mă, mâncați, și uite, ai noștri ca Brazia, același tricou, frate, vedeți, da? Ce ești, mă, Mihai? Dacă vrei eu, Mihai, și vrei să spui două cuvinte la microfon, îmi spui și ceva în conferință pe Discord, dacă ești acasă. Dacă nu ești acasă, nu e problemă. Hai cu un share, chat, hai cu un share, că na, e odată se joacă meciul ăsta, nu se știe. Următorul meci o să-i bată pe Astralis și joacă cu Vitality. Se joacă Ancient ca idee, spoiler. Ia să vedem bătul. Bun, Anubis s-a abonat pe Astralis. Nu. Anubis pe Goș. Ce n-ai bani, mă, bana mai mult ăștia? Nu, Nexus a abonat pe 2 ori, sunt prost rău. Mă vor pasiv pe abonat Nexus și s-a abonat Anubis pe Miraj. A rămas Nuke sau Ancient și-au desene. E bine, mă, e bine Ancient, ce e bine, nice. Uite, băi, și drapelul, băi, pe scaun, frumos. Cine, la Guță? Da. Guță l-a avut și la Kobe Games, are, cred că e același. With în rating 2, pe bune. Pe bune. N-ar fi rău din partea lui Med dacă ar putea să intre alături de noi, frate. Poate nu e acasă, nu știu cum a scris. Dacă a scris cu literă mare sau nu că e pe telefon. Revin imediat, chat, până începe meciul am revenit. A plecat Jaxi, nu? This one's definitely a story of a favourite and an underdog, but lots of other factors to consider. I know hometown advantage shouldn't be overstated, but I do think it's going to give a level of relaxation, a level of extra fire in the belly, perhaps, for the Romanians. Yeah, I'm not saying you're wrong, but the problem is we've tried to sell this narrative for the 2 first games of the B stream, right? We said for GamerLegion against Vitality, we said for ENCE against Spirit, we say, hey guys, it's gonna be great, they have no pressure, they're gonna have such a good time, and then combine 2 rounds with one by this side of the equation. So I have to jump off that boat. Să se bucure, frate. And they might have a Donk, and they might have a ZywYY, but look at the side of Astralis and who they have. 10 seconds left, everybody, before this one goes live. Băi, începe meciul, băi! Official predictions, please. The Danes. Yes, it is indeed. The answer is in the sky. Analyst desk are siding with Astralis. We'll have to see if Nexus can put up a good fight. Jackie and Vince, who you got? Oh, I think it's got to be the Danish squad, isn't it, Vince? Yeah, I hate to just go all in. You know, everyone's saying Astralis, but it's for a good reason, right? Like, home team advantage maybe plays into it. Maybe Astralis have a slow start. It's best of 1, MR12, all the caveats in the world. But Astralis on paper, not only should they win this, I think they actually should go through to the major as well. I think they could go under a lot of people's radars. Steam, dă-mi invite pe Discord! Wow, asta e chiar o onoare. Especially for Device as well, he wants to make it back to majors, right? His last one, Stockholm 2021, it's been a little while now. So îl bagi tu pe EM. Îl bag după runda asta. S-au făcut o conversație și intru eu imediat cu voi. Dacă l-ai. It's early doors. It's the start of the RMRs and the first game for either of these two teams. NEXUS, they had some tough opposition online. Remember, they came all the way through the open qualifiers, through closed, and then guarantee their spot here. How much further does their journey go? Well, that's up to them. In the opening round, at least, we've seen one P250 pulled out, and Zello is bă, dar nu înțeleg. Unde se restă bani? Au mai dat ceva, vreun smoke? But no one giving him an inch. And they've got that rotate cut off. Blame for the dualies. Already pushing out. Și unde e celălalt pe 250 atunci? He is one of the players with those dual elites, as you mentioned. Nu știu. Oh, he's going to get aggressive. Oh, this could play into the hands of Ursin. He's going to go unchecked, but Ursin still gets spotted. Should have had that kill. And now Blame F was spotting and notices the positions. A fost he just backs away. He looked for the intel and he got it. But Ursin's going to be devastated he couldn't punish him for that push.
Oh yeah. Ooh, although Zello might be able to bail them out of a bad start. Ah, well, Device is there. The man that's twice as nice takes 2 heads and shuts it down. BlameF with the final one. And yeah, completely different story, potentially. If you get that kill onto BlameF as he pushes out for the info towards A main, suddenly you open up an avenue towards the A site. You can back off, leave Zello to try and pop some heads. But instead, BlameF spinning around, finds it, and Device just farms up the frags with some snapshots, sniping sidearm. Salut! Felicitări, Mihai, pentru calificare! Salut! Mulțumesc! Salut! Salut, felicitări! Left the Astralis org in April of 2021, 2021, went to NIP, of course. I would say it didn't go as well as he was hoping for. Okay. With the Astralis and go back in for more Vorbim aici, da, care să fighter și acolo dacă e. But the MP9 is just shredding through the oncoming T's. They're weakened, they're limping, and they're being finished off. 2 casualties though, and a potential post plant. Won't be happening with the post plant portion, but the 2 kills, not too bad for Nexus. Da, good. They can have some stuff to play with into this next round, but yeah, in terms of storylines, Device back at a major. Hai, bag-o pe aia, te-ai luat și gaming sleeve și de-alea, ești Jack. One of those players that you could definitely put in the conversation. Tremendously dominant phase with Astralis in that era. Ce faceți? It was a big part of Aveți inside-uri? Ce ți să eu? Have to see if they can get across. No, eu cred că să luau așa de B. No, you are absolutely asta acum cu sleeve-ul de gaming e mai new meta, nu știu ce să zic. So much weight to it. And obviously an absolute demon in the server as well. So always exciting to watch. Oh. And it's the first CS2 major as well. It's that little added caveat that would be nice to have in there. Bit of a missed smoke round towards so it just puts an afro on the bridge and doesn't really give you too much help. Some near misses as well. Could have been a couple of opportunities to see a few players go down already. Everyone's still standing. It's down though. He just want to push out through cave and see if he can open this up. Flash around the corner, but it blinds him a little bit, and they give it up. Just catching Yabi in the background. Astound there. He's like hunched over in front of his screen. That looks like a nightmare for his back, but it works for him. There you go again. You can see him. Man. He's properly into it, isn't he? Pixel sniffing. Face right in the monitor. I sound. Nexus. Get an opening pick here. Alex, time's getting pretty close on this one, Vince. They're going to be walking the tightrope. You'd hope that Sound can find some opening frags and then grab that bomb, but instantly he's gone. Stare was looking straight at him. Yeah, walking that tightrope and it's getting windier and windier. They're wobbling, unable to get stabilized, and with no control over the bomb for the time being, spilled down in the double doors. This may very well just be a save, and that's if they're afforded that luxury, because Stare through some chromes, and in doing so has put this round to bed. There is no time for Ursin or BTN to retrieve the bomb and push towards the site. It is going to be Astralis taking a 3-0 lead. Save. Nexus on the back foot again. It's the nature and how comfortable these trades have been going as well, Jackie, that causes a bit of concern. Stare's definitely been in an upward trajectory since joining Astralis. He's been getting better and better, I think. And those 2 kills he just picked up. Hai, bă, v-ați găsit voi să jucați fix acum! Da, aia mă, frate, băi! Uite cum e, băi! Rușine, rușine! Fix la de nu putea să strige la calculator, să strică la noi, nu? Și între români, băi, se fac de-astea, incredibil. What color is that? For me, that's like lime green. No, that's actually Zello. Got him. There we go. Right, that's me done for the day. Bă, nu-i credeți, că nu-i face Caterinca. Mai sunt unii care poate nu înțeleg, chiar face Caterinca, hai, se poate întâmpla oricui. Oh, man. It's an interesting color. Cred că n-au zis comentatorii, de-aia râd. I do wonder if that was legitimately the process though, because like people bă, nu mă auzi, normal că altă decât technical. Like xylophone. A, ți se pune mut direct sau ce la tehnică? Ha, nu te auzi, mut pe tehnică. Mamă, lol. Se zicea asta, bă, nu mai auzi și a luat căștile așa. Nu știa că se pune mut, credeam că n-ai voie gen să vorbești, dar apare n-au încredere băieții în jucători. Nu, pot să vorbești, dar nu te auzi de nimeni. Ah, nice. S-au încercat eu, bă, nu mă auzi? Nice try, Zab.
A avut dreptate, e 13-3. Da, mă, ce ai acum? Iau like-ul după pauza asta, i-au scos de ritm. Bă, de fapt, totul e în tactic cum ar veni aici. I-au spus să-i scoată din momentul ăsta de 3-0. Mersi frumos, Andrada de membru, bine ai revenit. Irisport, mersi de follow, Cristi, o preavă, bă, băieți. Hai cu un like acolo, să facem 4000 și Doamne ajută. Ce n-ai pus să faci? Ce brața ia, bezi, că ești eu. Apă cu vitamine. Fii atent, Jaxy. Ești jucător care n-ai mai jucat niciodată la competiții de genul ăsta, sau mă rog, la nivelul ăsta. Cum îți intri în mood? Ai nevoie doar să... Bă, manele de obicei. Manele și dacă ai un început bun. Adică dacă le au o rundă, două, o să fie un pic de problemă la Astralis, dar așa dacă o să fie în față mereu, nu o să ai... O să fie ok, dar... Dacă o să le ia câteva runde... Just the excitement of seeing that, and also that added caveat of it's not just a major, is it? It's the hometown major. It's in Copenhagen. That's an incredible sort of extra asterisk on top of the whole thing. Of course, for a contract între Minișan. Astralis have been one of the premier se rezolvă la CS orgs for a long time now, since their iteration. Pentru API a ieșit mâncarea pe ziua de azi. Băi frate, băi Nelu Trâmbițașu sau cum te cheamă. Urâte astea. Și că ăștia are raga să moară, nici se vede firul ăla de la ele. De ce fir gros are Blamer? Abrațul. O ca piciorul lui Drake. I think now we're starting to see them flourish. Now we're starting to see what Astralis are potentially fully capable of doing. Okay. And this RMR is going to be a very good test because it wasn't just Astralis that had a disappointing performance at Katowice. We already saw Vitality. You know, they had a horrible performance by their own high standards. They come here, first game, absolutely smash it. E 13-3 pentru NEXUS, deci asta aici la PGL, mulțumim. I was thinking as well, with the idea of sort of legendary Danish names being in that arena, you already factor in the fact that obviously the game we casted back on Mirage, where dacă ne bat Astralis pe server, știi ce aveți de făcut chat? You've lost quite a few key names right then and there, right? Zonic, the most după meci să vedem pe unde pleci, nu? A plecat direct. Cred că fiecare are un prieten într-o galerie bucureșteană. Logic. Ia vezi 6-0 aproape la ăștia la noi cu Pera. Ce surpriză, 13-0 și acolo. Man, the potential storylines for Danish derbies we could have had, well, that's one team that isn't going to be there. Începe, băi. Exactly, Glaive, of course, another key poate, dacă s-a dat replay, poate începe. Ați văzut ce tweet au postat Aurora aia? De Pera? Da. Gata, bă, haide, băi! S-a făcut save-ul. Acum am și monotave, asta e problema, dar trecut au ieșit din B de acolo când aveam monotave, da. Mamă, uite nade, băi. Dar e singur ăsta, dacă intră acum peste el. That early nade. That's going to slow them down. Dacă sting și intră. Awful lot of chip damage. I mean, BTN brought down to his knees from that one. Half his health bar has been wiped off him. Smoke goes up as well. Minute and 20 seconds left on the clock. Mamă, dar nu e bine că o să mai vină ăștia, na, că au tot B-ul acolo. Before that will dissipate and give Ursin an opportunity to potentially take a pot shot into the site. Da, cred că se ducă în One player rotating fully around though. That's Raga. Ba da, nu, cred că towards B, seeing if the CTs are pushed out lane. O să facă fake, cred că face Ersin pick, o dă cu BAB și o să încerce să ia contact la B în timpul ăsta. It was Ursin got pulverized by the Julies of Blame F. But that's not going to be a repeat performance here because it's way more centralized. Hai bătănă cu jegoasa. Mamă, de adevărat, bă, Mihai, de ce nu ai să facă jegoasa? As a smoke's now going to be finding their way onto the site. It's more misdirective plays though because the bomb over on B is going to be making moves up on ramp and even within the confines of this rotation it's been shut down so quickly. But will fall upon Steya and his very capable hands with the AK. Double spray is good. It won't be denying the bomb plant just yet. However, that frag from Device probably will as the bomb goes down again and Zello in no position to pick that up anytime soon. Dacă îl verificau pe ăla acolo. Doesn't want to die after time as well. 9 seconds left on the clock on this one, so we'll go on a bit of a suicide mission, run out towards the site. The Device will give him that opportunity. Shutting it down. Getting around off the back of the slight delay, firmly in favor of Astralis.
pretty straightforward and comfortable for the Danes as it stands just now. Very curious what the remaining outfit of Nexus will have up their sleeve. Again, they did go in for a full investment in the previous ones. They're back down. Da, am văzut că au scos procentul de armă, l-au scos de săptămâna trecută, dar se pare că a fost procentul la rună doar primele 2 zile. Oh, ăsta primul e important. Dacă nu moare ăsta, dacă nu faci frag primul e cam greu după. Opa. Ia că lăcuță, bă. N-are armură lăcuță. Sound. Feast on the T's if they come running towards him. Smoke at mid's finally going to disappear as well. Cheeky peek and a nice connection, but he backs off. It keeps the attention on Donut whilst There is able to assault from Red Room, playing behind the smoke, lining them up and taking them down. Fifth round now achieved. Astralis making very quick work of things on their CT side start here in a best of one. Yes, they're up to 8 kills, joining Device. Makes a pretty grim reading. Prima e mai grabă. Normal, frate, oricum toate echipele se opresc la 5. Păi da, corect. The players have been getting some kills here and there. I mean, considering that we watched 2 complete slaughters in the first 2 matches, this at least, even though it is 5-0, has an air of being a little bit more competitive in how some of these rounds have come down. Device taking some shrapnel. Molotov's been burnt to a crisp. 20 HP remains. He can't even go for that peak on catwalk as a result of it. Ce damage dau ăștia, bă, la început. Oh, it hurts so much. Your first round where you think maybe you can flex your muscles a little bit and use the weapons, you get battered by the utility. And Down is just able to push his way out through cave. He's got all the control of the lane that he would physically want. Trying to reply back with the HE. He sidesteps out the way of that one, only losing a sliver of his health. And for Nexus, they're so low. They don't have that much to work with. It's going to be so awkward as well. Pop flash round the corner. Ooh, nice. He's still standing. Finally falls. The Sound will be able to cut him out and leave them in a 4v4. Vice, though, has rotated in from middle to bolster up the defenses with Steya. HE tossed in. Dacă intră B aici, erau nu prea mai au ăștia de cărat. Nu au nimic de cărat. They can dart through onto Donut side. They've smoked off Red, Molotov the Cubby. Deci s-a făcut să fie băgat ăsta. Into proactive play. Doesn't want to be reactive any longer. Finding Zello. Nullifies him. But it is the bypass through Donut. So A site will be our final resting place of this round. 25 seconds on the clock. Yabi into the temple, allowing Device to try and open things up, but he's been smoked off. Yabi. Nu cred, mă, că a apăsat în smoke ăla. Nu cred că a apăsat acolo. Făcea bine Raga aici, se băga bine în templu, că nu puteau să stea unde erau în pozițiile alea. A apăsat și pe sauna. Ce bine a apăsat ăla în smoke, incredibil. Făcea bine Raga aici să se bage pe sta în templu. Că nu puteau să stea în site, că aveau ăștia tot retake-ul, aveau templu, bază, aveau și A-main-ul, trebuia să iau o poziție cumva și a încercat Raga bine acolo, dar l-a apăsat prin smoke. Blame is so good at that kind of play, man. Go for those flank intel peaks on this ancient CT side. Has such a good read of the situation, finding the perfect timing window opportunity, shutting down Zello, who was weakened, of course, from the Molotov early in the round. E greu, mă, logic, e greu cu Astralis, sau 4 jucători în top 20 anul trecut. Terminați-vă, ești bun, e super team. E super team ce aveți. Trebuie doar să facă și cu asta atâta și câștigă. We got a kill here, we got a post plant there, all these kinds of things. It stops mattering once you start to get to 7-8-0 behind. So they've got to do something with these little small advantages they've given themselves. They got max round loss bonus, they had the entry frag in cave. Cred că au pierdut ENS 13-0 cu Spirit. Care ENS au fost în sferturi pe la Katowice, adică e greu. 3 times if you let the CT side get out of control, you may never catch back up again. You got to set the pace of the game with those AKs in your hands. They just haven't been able to. It's that confidence as well, because it does look like they're almost, you know, kind of been put in a box. In terms of the place they're waiting to go for here, showing a lot of respect to Astralis, but at a certain point, you've got to fight for these rounds. You've got to roll out the sleeves and start doing some damage. The utility being bounced off the wall, ricocheting to slow down the flow. The Ballistics will survive the initial combat towards the B side, but here we go. The AKs find some connections, and we're down to a 3v3. Smoked and
Bravo, raga. Those arrive from Yabi's had a rough start to this game. A device there with the orb as ever present. Ready, willing, and capable to shut this one down. Raga, low HP, 25 to his name, when only 8 bullets in the magazine's already picked up 2 in this round. But he's not sure where both of those seasons are. Să fie român? Are 8 glanțe. Nu cred că știi, l-a văzut mai asta? Nu l-am văzut, nu l-am văzut. De ce to lock down the 7-0. NEXUS again getting close. They're getting closer and closer with each of these passing rounds, but they're still unable to capitalize. Că mai bine căuta raga, că pe RC nu știu dacă îl știau, to be honest. Adică, mă rog, poate știau că a plantat, dar... Very tight on time. He managed to wiggle his way back into cave. With the plant that he had, there could have been an opportunity to spam through, see if maybe there's a different timeline on that one. But emoții logic, mă, ce ai? Uite, flash ce-a dat Steyr. Device though looking very crispy warp in those moments, and that's what you needed. Reeled it back into a far more winnable position from what it was. A fost bine aici, 3-3, 3-2. You're thinking, okay, NEXUS might actually have a chance to get there first on the board. But no, easier said than done. Device beginning to roam a little bit as well. By and large, he's found a lot of impact already. 12 kills and 1 death. Dar n-am și eu un take de ăsta să încerce să dea pe mid ei. A văzut. Bravo, raga. Bună! Ui, ce a tras. Astralis that concede the first play. L-au ginit pe ăsta. This time it's going down to shut down. It was a really solid running 1D from Raga. Ce le faci, Cătălin? Down, not for the first time. Bested. Și băi, a golden opportunity as Yabi will come back with 1, but the damage has already been inflicted across and Steyr sprays in for 2, turning this back around on its head. Oh, nu, bă, că le-au tras bine la început, deci s-au grăbit acum 3-2. De ce nu s-au dus după aia din donat? Că sau ce auzi pe ăsta cum a făcut, să uite, că l-aude Yabi ăsta. Face bait cu țăma acum. It's all on him. He's got a rotate to make. He sets his focus towards the A site, but Steyr is already on the move, and he wants to turn those 2 kills into a free case spray down, and that's just what happens. This is a clinical performance from Astralis, but Steyr in particular. Like, Device has obviously got a lot of the kills, but it's been the heavy lifting of some of the other players that have kind of facilitated him into those 1-by-1 picks that we've seen Device taking time after time. It wasn't the 1D, pardon me, it was the 1 tap from the AK early on in the round, but the result is the same. Mai țineți minte chat când mai să nu puneți la pariuri pe Nexus să-i înjurați? Uite-l pe Seca Kid, Nexus are cotă 5, merge 1000 de lei. Am bilet peste 7,5 Nexus, dar aici sunt platiți din aia ordinar. V-am zis, mă, dacă nici eu nu prezic viitor, ești nebun. Oamenii mei, ești nebun, oamenii mei. Oamenii mei. Omul meu, ai... Merită așa 1000 de lei, nu știu ce, acum direct coach coțet, platici, da, la nu știu ce. Asta este, băi, frate, băi. They're winning some of these fights as well. You can see the opening duels and the opening peaks towards mids. Like there's times where BTN mare de blame fraizii lui BTN să-i tragă, să-i dea o stângă. You look at the average frags across the board as well. They're just not being able to really get enough to bail them out into these rounds. Meanwhile, Astralis, everyone's sitting pretty. You get the opening instant smoke down towards the B doors as well, block off the rotation. If they want to go for a fast B play, it's going to make it a whole lot harder. Then you'll eat the Molotovs, eat the HGs. And as we've seen, NEXUS have been taking so much damage early on that it's easy to blow them over in the late takes. That's a good point. They've been softening up their targets time after time with that utility, which is, of course, a harken back to the classic Astralis era. Now down is there with the spray. BTN managing to withstand all the oncoming barrage of bullets, but he's down to 30, and Yabi now going to show his hand from the alcove. 1 kill, make that make that 9-0. I-a prins stau în glunțe, să ținta direct. De ce s-a băgat fără flash? Yeah, it feels like it, doesn't it? Unde acum pe banană? Da. Da, un flash și eram muream cu asta acum. Putem un, nu doi. Sau trei cât a bătut. You just imagine yourself as a Hollywood star. And that's what they're doing, Vince. They're getting the paycheck, having a good time, the cameras are on them. Nexus cea mai prost ca să te la rămără. Cred că e și pera, nu știu cât sunt pera aia. For NEXUS, is there anything you can redo? I mean, Zelo gets another opportunity on the AWP at least. Maybe that's a bit of a game changer. Uite, și-a găsit și Molotov ăsta acum de urcat pe cutie. They're going for the contact A. Zelo can pre-scope in, peek towards the far right, and everyone else can walk up. Dă smoke. Dar nu intră niciodată peste ăsta și mereu a fost singur, ești bun. Nu cred că au cum să știe
Degeaba ai singur, că dacă nu iei mid-ul, nici șansă. Trebuie să ia mid-ul. Nothing forthcoming on ramp. N-au avut mid în nicio rundă, cred. La B când s-au dus, au bătut câte doi la B, dar e al treilea care s-a ascuns. De ce? Că nu ai mid-ul. Ah, mai stres. Nearly takes a stray bullet from Device. Replenishing those smokes. I mean, if you're Nexus, you just feel like you're a bit harmless, like you can't really do anything at this stage. You've been smoked off time after time. You just have to sit there and wait this one out. It's like you've been scolded and sent into the corner. De ce? Not the naughty corner. Au vrut să fac contactași și la cancel după. Acum să ia B-ul, dar nu prea mai au timp acum de să facă prea multe chestii. E ultimul smoke ăsta. După ce le-a dat cancel, o stă mult acolo în bază, din asta mă refer. Bă, acum, sincer, iau păcălit bine dacă fac split aici. Vezi că acum e bună runda dacă se dubuie. Da. Dar nu fac device. Dar n-au ce să-i care în donă pe aici. A, bă, că ăsta nu poate, bă, device. Bun, hai că e singur ăsta. Bun, bun, haide bă, că e bune! Prima e mai grea! Save-ul! Save-ul și acasă cu Astralis! Bă, 3 runde, not bad pe BlameF though with the one is going to keep this round alive. Tons of surplus cash on the side of Astralis. Acasă. Da, și că se joacă runda aici. Certainly justify going in for this, especially if they can get this next pick. But it's going to have to be quick. Less than half of that fuse remains on the bomb. And Device caught in the corner. Wants to try and take at least one frag back with him. It will be the save. It will be Nexus's first round. Nu. But it was off two incredibly fast entry frags. And BlameF may be about to deny some of these weapons anyway. Double spray. Nearly with 3, the bomb may finish off BTN. Indeed it shall. So Nexus get the round, but the most money they have coming into the next is $4,500. Benjamin, the backbreaker, as he holds that one. And like you say, yeah, you get the round, but no money. Nothing to bail you out. And how many times is Sound going to be able to repeat this? Rock on up to the site and blow everyone away. Slapping his way through them on the Kalashnikov. Da, așa au făcut și ea, cum zice, Apex la fel, ești nebun. A pierdut runda, tot așa, i-au lăsat să facă exit, să mor. Then maybe there's some potential to at least have a bit of a lifeline in the game. But they need to have a clean half from this point forward. Hai spamul cu Nexus pe chat, băi, să se facă 9-2. Ia, că scăpa sound aici. Nu cred că știa. Că e bine că știe pe ăsta lung că sare și știu și pe ăla închei. Bravo, bă, Sound. A lăsat, l-a iertat. They've typically been very reactive behind smoke walls and molotovs, and that change of pace completely shatters Steya. And in doing so, post Nexus simply have got to win this and the next round to give them a chance. Da, dar el simt toți că mai uite, vezi că te întârzie? Păi da, măcar așa în mid îi ajută cu ceva. Ia uite așa. Bă, Mihai, tu nu înțelegi, era altfel de meta aici, se joacă altceva. Ce joci tu pe acolo, sunt altele aici, sunt alte șuste, sunt alea românești. 9-3 pistoalele și afuera cu Astralis. Te pup, Arvile, nu știu 4. Te-l pui mea ăsta, băi, frate. Gata, bă, uite, hai, uite, da. Așa, băi, cu let's go, de ce nu spunem hai? Ce-a zis, ce-a zis? Let's go. Nu, și după mai zis ceva, dar n-am auzit. So they can drop a weapon or two, but with those 2 safe weapons, it would have been 5 players with rifles, with a full assortment of utility, with Kevlar. I think we may see a couple of MP9s or maybe even pistols in play now as a result of that outcome. Depending on how much they striga Sound acasă, muream, ești de bun. Dacă striga acasă... Very important potentially for the overall standing of this half. Yeah, Uite, au pus pauză, simt frica, băi. Normal, este bun. It's a completely different situation. Păi ia o rundă mai așa. Da, nu mai poate să facă ce au făcut până acum, să dea utilități de alea. Și cotele astea mi se par măzulite. Da, clar. Ce faceți, băgați în ele, nu? Le-ați umflat rău de tot la NEXUS acolo. Chat, 8300 de oameni pe live și 3872 de like-uri? Urât. Urât.
E puteau măcar un 4000. Așa, asta zic Molotovul, bine? Bravo, băi, And in doing so, it opens up more business on Catwalk side. That makes it way more difficult to hold mid. Astralis, for the early stage, is going to gamble stack 3 players on B and play passive on the A side. And this gives up most of the map control to NEXUS. They're finding these entries, and it really has changed entirely how they're playing Ancient now. It looks a whole lot more confident. And Astralis in a good position as well, lurking at just the right spot. You'll hear the footsteps of Jabby, but Jabby is one step quicker. Spams his way back through the wood. The splinters will shut him down. Raga looking to cut off the rotation. Device can back ups there. He tucks into the corner. Oh, this is a bit of a mirror matchup here towards deep mid. Pretty important trade as well, because Blame F, if Stair were to die, he'll put more pressure on his shoulders. Are guță oricum rotație aici, adică doar să nu se vadă, dar nu se bagă din spate. With the MP9, I can also put up the smoke. He wants to trade up to the AK. Gives him that one tap ability. 35 seconds now, and NEXUS had everything in their advantage, everything in their favor in this round, early doors, and yet still Astralis find themselves now with the finish line in sight and picking up steam, picking up pace. The smoke's about to fade. Device hits the shot. Flamer puts the foot down on the bomb site. Sound only good for one. Can't continue his heroics. Mamă, de la 2 ăsta cura Raga pe acolo scăpa. Știau și pe Blamey, făceau trade. Singur pe ele, e bun. Yeah, I guess if you're NEXUS, you probably realize this is more of a marathon 13-10 NEXUS, logic, nu ce aveți, e bun. In this opening game, maybe the 13 și 5.000 de like-uri și e gata. Oricum mai au un meci asiat NEXUS, mai au un meci asiat și OG joacă astăzi și GamerLegion joacă astăzi iar. Trebuie să vedem în funcție de rezultate cu cine o să joace. 11-2 acolo la Cloud9 cu Pera. Mamă, mi-a dat bumici cuțit lui Aron. Dacă era online, era invers. Astralis coming into this pistol round. If you pick this up, you really do have all the ships. Hai mă un pic, mă. Oricum eu simt că Pera ăștia o să cadă la un moment dat cu NEXUS. And continuing the Simt eu trend așa, of nu what we've știu. seen. O să fie un... Team dominating over the course of the opening round of games here on the A stream. Cum mă câștigă și Pera ce aici, joacă la... Walking up lane. La 1. Logic. Gonna be a fight for the cave. Ersin gets first contact and shuts down one. Ce le faceți NEXUS? Also pull up to the party and they're blowing them away. Okay, a pistol round potentially on the cards here. Exactly, you got to keep optimistic. You're always in the fight until that 13th round. Not done. Sound takes a good shot into position, especially as Raga and Zello are making moves up from the middle side. Bravo, băi, Sound. Bine, băi, Alex. Hai, Device! USP and that leaves Device into a 1-on-4. Has tons of time. Trage și Raga aici. Amă, băi, amă, gata, ce ai? 10-4 și focul pe ei. That's more like it from NEXUS. Spamul, băi, cu NEXUS, hai mă acum. Spamul cu runda asta aici, dar n-au plantat. Da, cred că să fie fulecul. Bine! Nu contează rundă cu runda și-a crești momentumul. I think you hit the nail on the head though. That's the one that scares me the most. When you have halves like this and then you win that opening CT pistol. Don't just get done in by a fast burst. You know, don't have your lips surgically removed by Tech 9s and Mac 10s. Play smart, play calm. A început cu alea, bravo, bă! Are un Deagle BMF, ce poate să facă? Ersin îi topește aici. To let these rounds slip on by, and Ersin, he wants to deny anyone slipping into the A site as he's armed with an SMG in a prime time position. Asta e? Mamă, uite unul în viață, mai omorat 2. Nu mă Raga, cred pe toți. Hai că omoară Raga. E bine. Ce le faci, Cosmin? Hai Raga că te-am pus defender acolo. Fă fraguri pe CT. Hai, alea 4 au fost mai grele. Haide, băi. Să vedem pe Raga pe jumătate acum. Hai să vedem dacă are mișcările din buric pregătite. Dacă are picuri alea în Heaven. Uite, i-a dat frumos, frate, și-a upgrade și-a cumpărat, nu știu, a primit, nu? De la Ersin, cred. Avea e famos. Da, i-a dat Ersin. Hai, Raga. Raga 10. Mamă, singur mid.
that half was playing in his favor when it seemed like they just kind of let him off the leash and he was like, I'm just going to run with the AK, split some heads, gets back into the game. Defensive-wise, how well is he going to be looking? They take instant control towards the lane. Problem is BTN Au flash-ul ăla șmecher. off kilter and Stound's able to strike. Stairs there as additionally some shots through the smoke, some of which did connect onto Sound, so it's going to give him pause for thought. Decides to back off back into the caves. Now Device getting boosted up onto the boxes. Mamă, de iau liber. Zello did just go for a wide swing a couple moments prior. They've seen each other now. Flashes and smokes being deployed. Sound finding an opportune moment to strike, but it's only one. And Stair once again is shifting through the kills. Damage inflicted to Zello, but it's all misdirection because the bomb is being planted on A. Da. Uite-l pe numărul 3. Astralis have claimed the site. Stound sitting in the corner waiting for the rotation. Da, acum nu știu, mi se pare că dacă au început trebuie, puteau să înceapă și 2 mid și să lase AU liber, că nu e ca și cum dau ăștia rași. Dacă tot s-au băgat, trebuie să la din B, rampa aproape. Băge și If they can hold on to both these guns, Dacă era încă unul rampa acolo, era bine că băi au ieșit chitiți pe Heaven. Weapons, yeah, you'll be able to squeeze a buyback out into it and keep playing. Și Astralis a antistrat-o, mă, ce vrei. Any more of these. You've given up one of your Cum lifelines cred on this round. dar AWP pe nu-i da. Are bani. At least holding on to the two guns. Măcar au bani de arme. Does give them a chance to try and make the most of that next lifeline and jump on top of the raft. A zis Lau. But there is no doubt that once those rifles came in, some really solid pop flashes into the wide swing from Stound in particular, and Stair was behind him. These two showing that they're a formidable duo of players, this Stound and Stair partnership. 18 kills to Stair, 13 for Blame, and 14 for Device, the most on the side of Nexus. Probably won't be a surprise that it is the Sound that is leading the charge with his 12. And Smoke's down early, almost an identical opening play with mollies and flashes preceding a peak. And all 5 Astralis are here. This grenade could do a lot of damage though, but barely scratches the surface. Sound instantly dethroned by Stair's AK, but Stair, who was low, does get finalized. Raga, waiting towards the entrance of Cave, is able to punish Yabi. We're down to a 3 versus 3. All of the CTs though, back round towards lane, and Device is putting himself into a great position to close this out. They don't realize Device is right here. Flashbang works well. Nice try. They strike onto him, and the numbers keep on ticking. The metronome, the round ce le faci, Cătălin? with a wall bang breaks his way through and gives them the space to play with, but it's down to Blame F. 1v2. They're jumping on it. They're just gonna Bravo, băi! Haide, băi! Bravo, bă! E bună, e Ce retake faceți voi, Nexus? A fost bine că a fost Bleme și nu altul. Atunci e ca runda. Bleme? Atunci e ca runda. It's all about the bigger picture. They still know they have a vast lead of rounds. Keeping that AK, Frumos. certainly a valuable premise. Call a timeout now, get on the same page, make sure you put this to bed sooner rather than later, because Nexus are starting to build Au up pus a pauză, little deja e bit focul of pe ei, steam mă, now. ce aveți, ești nebun. Cred că am haide cum să uiți, bă, sunt multe haide pe canal, Darius, n-am cum să... Adică... Can't mate, cum, e fizic imposibil. Și de-aia că eu dacă mă uit la haide acolo nu pot să văd cine e, trebuie să dau moderator pe canal, să scot după moderatorul, așa se scot haidurile, că altfel... E băguită la, nu găsește toți userii, că-ți dai seama, sunt câteva sute, mii de oameni poate care au prin haide la lungul timpului. Chat, nu uitați, aveți giveaway zilnic, semne exclamării giveaway și cel mai tare mesaj de pe Nightbot, semne exclamării Valeții. Sau Valeții, nu mai știu cum era pus. Ăla cu semne exclamării Valeții, cel mai tare, ești nebun. Aveți link-ul pentru mănușile alea zilnice în semne exclamării giveaway, dacă scrieți. Nu știu dacă e cu un sau cu 2. Gata, știu care. Știu gata, știu vorba, că am văzut-o live. Bună rău. Nu mai știu la ce mesaj zis, dar bună rău oricum. La oameni în care Spirit îi distrugeau pe unii. Un heu? Fugi? A slow game from his perspective. I mean, he was playing the A side on CT, which didn't really get aggressed on that often. Dați un pic, eu mă uitam pe stream pe YouTube, nu pe Discord. Sometimes you just have games like this. You don't get to see too much. Nade clears the cobwebs of the smoke, but no one is there. Zello has to back away in the meantime. He mollies and smokes are in prime position to afford the luxury of a post plant, but the bomb still needs to get planted down, which Device is going for right now.
successfully getting put into position. Dacă îi dau flash aici, să nu se bage ăștia înainte de flash. Dacă dau... Nu. Two smokes, a flash and a HE, and they go for the wide swing and 3 kills behind it. NEXUS getting slumped, getting punctured by all this engagement, these aggressive wide swings. And now Astralis have 7 match points. Dacă dau flash la mai repede când That was picture perfect from them. Peeking together, hitting all their shots. And again, forcing the team of NEXUS back into the position that they hate playing from. Deci aia cu faimos nu e o comandă rea, sincer. Da, bună și aia. O știi pe aia, me? A retake where they didn't even get a foot in the door. Aia cu sens la mări faimos. As well. All your reserves burnt away with that round. Astralis now only one away from Hai finishing off să this best cităm din... shutting it down. Dar tu ești așa faimos să-l știi tu pe e-mail jucător de Major? Poate o minciună, nu cred că un streamer în România se știe jucător de Major. Am încheiat citat. And they walk into the crosshair towards bottom mid. BlameF takes 2. Yeah, 2 pretty straightforward kills of that, isn't it? Yabby wants to get involved in the action and what could be the last round of our opening matchups for both of these two teams. BlameF with the easiest of shutdowns in the back. Se uită BlameF ăsta peste tot. Sound now with his deagle is going to have to go above and beyond. Hai, Sound 1v5. 1v5 overtime. Dați drumul la obiez, băi. Primez oricum. Nice try, bă, not the worst game. A fost ok, ești de bun, asta este. Greu cu Astralis oricum. Decent fight. Da, nu pe ăștia trebuie să-i bată Nexus. Hai să vedem aici pe simulator cu cine joacă. Astăzi să vedem în funcție de... Dar cum era? Parcă înainte jucau 0-1, nu? Chat, Nexus o să joace ori la 5, 0-1, da. ori la 6. Că meciurile de 0-1, gen toți românii o să joace acum la 0-1, cum ar veni. Hai să vedem gen cu cine joacă și-au bătut. Stai că sunt la... GamerLegion sau cu Monte? GamerLegion, da. cred. Deci dacă bat Prizi, joacă cu GamerLegion, dacă bat Heroic, joacă cu Monte. Sper să bată Heroic, sincer, e mai bun cu Monte. Zic eu. Și au și GamerLegion mai bine cu Pera, zic eu. Și după aia la 1-1? Și dacă îi bat pe Monte ăștia, după la 1-1, cred că joacă cu Heroic, că o să-i bată Vitality pe Heroic, cred. Uite exotic ăștia, prin bracket cu Apex, Caterin Căvărjeală. Da, Monte are stand-in, de-aia zic, e bine cu Monte, că au stand-in. Tot joacă bine, dar au stand-in, adică contează, na. Nu sunt la fel de organizație, adică... Raga, păhălit un 1-0-2 scurt. Îl pășter ăsta, farmasa, Oranjeană. Ia, 6 cu 9, mort. Steavan, oaște. Dar cum era săracul Magix azi? Era 11-0 și avea 0 cu 7. Și avea 0 cu 7. Pana mea, ce vrei? Team player. Cloud9 cu permita 13-3, nu? Chopper e... Mă rog, Chopper, mă, ce ai? Ce a partizat? Nu știu că a jucat ieri din câte am văzut, dar spuneau ăștia că e ruled out din cauza... Uite, sideline. Vezi că am luat 3 puncte pe Raga Defender. Bun. Uite, e bolnav, dar nu știu ce care problema. A zis că poate să lipsească minim prima zi. Adică poate să se întoarcă mâine, de exemplu, să joace. Mă rog, cred că e în România, dar poate să joace mâine dacă se simte mai bine, dar o să joace cu Gizmi ăsta. De la Montegen. Academie. Da. Deci depinde de... Vote Raga Player of the Match? Logic. Vote. Votați chat aici să iasă Raga Player of the Match. Are și ăsta multe voturi. Am votat. Bă, măcar... Da, nu, că... A fost 13-5, nu, că și eu tot 13-5 a pierdut pe stream ăsta, mă, chat. Asta este. E stream-ul rău. E stream-ul rău, pa, mă. Hai să vedem pe ce joacă acum, pe al doilea. Cât n-ai făcut alveole, bro, astea sunt scutite de premii, n-am cum să-ți dau astea. Mersi de această ofertă, dar nu. Mă, dar uite cum se vede, au modificat asta în Steam, mă. Uite cum se vede acum account ăsta, înainte nu se vede așa.
Uite și fade ăstea au făcut altă de asta, ești nebun. Am modificat de mult timp? Nu știu că am mai făcut trade-uri. Mama, Astralis cu Spirit, interesant, o să vedem care e treaba. La 1-0 o să ne uităm la... Să vedem cum sunt puse meciurile. Aș vrea să prindem și Vitality și Spirit, sincer, dar să vedem cum sunt puse meciurile. Să vedem cum sunt puse meciurile. Să vedem cum sunt puse meciurile. Runda a doua e pusă la 5, dar nu știu ce să zic de ora 5 asta. Momentan așteptăm să ne uităm la prizii cu Heroic. La duelul Danish teamurilor. Dupri, Roiești, TMB, Altex și Refresh. Am că se poate aici. Eu zic că e loc de... E loc de un W. Vladislava finishing our bootcamp and heading for the RMR Bucharest tomorrow. Nothing to lose, everything to gain. Frumos. GL, we might not win the major, but we want to make a deep run. Mamă, ce l-au înjurat ăștia pe GL că a zis asta. Mai voi, frate, să declare altceva, ești nebun. Că vrei să câștigi majorul, aparent. Am văzut asta. Ce, unde ai văzut că ești, Mihai? Ce acum e Mihai aici? Acum e gif-ul ăla cu mustur. Bune gif-urile astea, ești nebun. OG, cu tricourile vechi GamerLegion. Ce-s astea? PGL merge la RMR AU. A rupt fame ăsta, bine, și ca puține hărți. Monesi, Nico back. Nico is back, Hunter, vezi? Omul de la Fantasy. Da, mă, dar nu știu. Bă, e marfă și LoL ca și e-sport. Legat de ce a zis ăsta, dar nu mi se pare că se apropie de Counter, to be honest. Adică, nu știu, parcă e altceva, habar n-am. Taric wins FPS Streamer of the Year. Ana mea. Me calling everyone to tell Navi. Them not knowing. Bună. Zicea de Valorant. De fapt, stai, că se referea, da. Ce vorba cu dai pe Hellcase, Jax? Gata, Hellcase? Nu, doar că n-am voie să pun link-urile lor în descriere. Pentru că e gen conflict cu Valve, cum ar veni. Giveaway-urile de la Hellcase, adică giveaway-ul zilnic de la Hellcase se găsește de acum, semnul exclamării giveaway. Pentru cine e interesat. Nu am cum să pun link-ul în descriere. Bună. Ia vezi știrea aici. Cine sunt cei 5 tineri români care au ajuns în finala celei mai importante competiții de gaming? Bună știre. În finala competiției un grup poate, o grupă era mult mai bine decât în finala, dar na. 5 tineri pasionați de jocuri pe calculator au ajuns în finala celei mai importante competiții de gaming din lume. Toți au început din curiozitate și pasiune. Acum sunt adevărați profesioniști și luptă virtual cu echipe grele din industrie. Unii au primit meci și ne-au primit în exclusivitate să le aflăm povestea și secretele din spatele succesului. 5 tineri, da! 5 tineri, da! Da, corect. Nu putem să ne uităm la articol că a plecat direct. Că n-ai știri de pe observatori, să vedem. Ei sunt cei mai buni jucători de Counter-Strike din România. Un joc cu împușcături unde trebuie să-ți elimini cât mai repede adversarii. Cătălin, Adrian, Cosmin, Alexandru și Ersin. Pe Ersin chiar îl cheamă Ersin, Sunt în cantonament în aceste zile și au închiriat un apartament în sectorul 5 și au adus calculatoare de acasă și 8 ore pe zi, ca la orice job își antrenează reflexele și atenția. Femeia care a scris știrea asta are 74 de ani, ești nebun la cap. Dar vezi că e poză cu ea mai sus. Care? Mai sus. Uite acolo, de Cristina Filip. Dar nu pare și a bătrână Cristina Filip, ești nebun? Păi nu, dar trebuie să scrie profesional. Da, e stilul ăla de... Trebuie să scrie profesionist. Ia sunt declarațiile jucătorilor români. Alexandru Ștefan, jucător CS. Compar foarte mult CS cu basketul pentru că am jucat în trecut. E un joc de echipă. Sunt comparații foarte bune. E un joc de echipă de 5 oameni. Frumos, e un joc de echipă, aia zic. Antrenez anumite chestii pe care o să le aplice meciul oficial. CosminD Todgorescu, jucător CS. În primul rând trebuie să te joci destul de mult să te antrenezi corect.
Nu poți să treci așa simplu să sper că vei ajunge. Trebuie să știi să te coordonezi cu echipa. Frumos, băi, frate, băi. Pentru prima dată în istoria jocurilor pe calculator, echipa românească de cansă care șansa să câștige marele premiu în tutorial la care participă ceva gamer din lume care se ține chiar la București. Nu e niciun premiu la București, dar e bun. Nu poți să te superi, e o știre, o nouă știre, n-ai ce să... Na. Cătălin Stănescu, jucător CS, competiția aceasta la care participăm RMR este cea mai mare competiție de counter. Ca să fac comparație fix pe partea Europa, este un fel de Champions League de la fotbal. Pentru prima oară când ajunge echipă full format de toți jucători români. Mult mai corect! Mult mai corect! 8 milioane de români se relaxează în fața unui joc video în fiecare lună. Da, aici se iau în considerare și jucătorii de Candy Crush, adică... Da. Adică mulți. Dacă te joci freestyle pe telefon, tot la gamer teoretic ești. Da, na, e-sportul nu e neapărat gaming, dar e o ramură din gaming, să zic așa. Cifrele arată că așa, în față așa, pe calculator, consolă sau pe telefon. Corect, s-a precizat asta. Cei mai buni dintre ei devin gamer profesioniști cu un salariu de câteva mii de euro pe lună, dar și bonusuri pentru participare. Dar știi cât au zivă și băieții salariu să moară, frații mei, s-a apucat toată lumea de counter la 50.000 de euro pe lună. Primele câștiguri au fost destul de mici, 50-100 de euro și cu tot am evoluat am început să crească câștigurile financiare. Competiția la care jucăm acum are price de 1 milion. Dacă mă vreați cum devii un gamer profesionist, să spune, îl dă chiar unul dintre băieți, reporter. Mai ții minte începutul cum a fost? CosminD Todrescu și Hotărăște. Greu. Prima dată când am intrat, nu știam nimic. Nuță, Adrian. De ce nu i-a zis Cuță? I-a zis Nuță! Nuță. Ok, Nuță Adrian. Mama, abia aștept să intre Guță pe stream vreodată, ești nebun direct. Este noul Nuță. Este noul Nuță. Nuță Adrian. Mamă, vreau să la următorul meci. E bună Nuță, direct cu toții. Spam cu Nuță. Nuță. Am urmărit pe platforme de streaming sau oriunde am văzut gaming. Am văzut că sunt competiții și poți să ajungi la un nivel înalt în afară, unde am ajuns de fapt și noi. Însă de peste 330 de milioane de euro doar în țara noastră. Am frumos să câștigi din crearea jocurilor video. În România sunt peste 220 de euro de gaming, care creează 7 de specialiști, cele mai multe în București, Cluj și Iași. Și trag de depășește 330 milioane de euro numai în țara noastră. Bun, mai este un articol de citit, că ăsta a fost chiar interesant și îmi plac articolele astea, asta, best reel, deci cel mai bun reel postat în ultimii 3 ani pe Nexus. Good evening. Top reel-ul ăsta. Bun rău de tot, ești nebun. Bun, deci ăsta e de departe cel mai tare reel, ești nebun, tare rău de tot ăsta. Bun. Dar e marfă când ajunge aici la first class și dă de face, aici e frumos, ia o pe ăsta cu șampanie pe spate și... Bun, mă, n-ai ce să ieși de mult la cap. Putem să vedem un top în liga ta de fantasy, să vedem ce e pe acolo? Da. Europa RMRB, My Teams, Jaxy Fantasy League. Păi și cum văd aici? Standings. Mamă, Jaxy și pe locul 700. Geale, păi da, mă, dar l-am pus persin și pe butonă și a pierdut. Stai să înceapă Nexus Ecalipse, să vezi după. Uite, Vlad locul 1, Daca și Six Pets. Eu sunt pe locul 119 puncte. 54. Sunt pe locul 54. Bine, ai pus 2 români minim? Da. Sigur? Da. Bine. Să-ți arăt echipa mea, frate? Da, frate, arată-mi echipa ta. E Xelo Main EVP, Praga e Defender, Ciopăr Eagle. Bun, mama, ai luat Ciopăr Eagle, bun. Eu am pus 4 români ca să fiu cât mai mult. Chito e noob. Chito e noob și din păcate am luat puncte pe minus pe Chito noob, în fine, și l-am pus pe Zivu că face rating. Am luat 62 pe Zivu. Regele, dar când dă interviu cu bătână, mă, frate, sau cu Xelo? Că a dat mă cu interviu sau am ratat? Că l-a dat doar pe Blame. Asta am văzut. Când se pune iar boostere? Mai trebuie să pui boostere încă o dată, nu? A? Da, la fiecare meci să pui boostere. Acum trebuie să iar boostere. Bă, dacă vreți să vedeți documentarul de la Nexus, e pe Nexus Media pe YouTube. Vă recomand, are 20 de minute, mi se pare drăguț dacă vreți să urmăriți. Adică, na. Sunt niște persoane pe care poate n-ați mai văzut vreodată vorbind despre niște băieți care s-au calificat. Mi se pare really nice de urmărit. Așa, niște cuvinte, niște, na. Mi se pare tare încheierea asta, sincer. Încheierea mi se pare tare rău de tot. Asta. Hai cu stickerele alea până la... Și de asta sper ca Nexus să ajungă cât mai departe. Doamne ajută! Salut băieți și bravo pentru calificarea istorică. Succes la București la RMR și hai cu stickerele alea. Până la alta eu mă duc să pun un loc bun la viitoarele voastre meciuri. Tare rău asta aici, de bun. Filmată fix de acolo, de la Royal Arena unde se ține. Mi se pare și mecher cadrul ăsta. Mergea mai lung, sincer, dar nu știu dacă a filmat băiatul ăla.
Nu? Adică, nu știu. Mi se pare că dacă mergea un pic mai lung cadrul ăsta, nu știu dacă mai filma băiatul ăsta așa, dar șmecher cadrul ăsta cu băiatul ăsta cu steagul care ție modus așa, frumos, nu știu dacă a fost gândită sau s-a întâmplat. Da, nip to keep only two players after RMR, Alex și Rez se vorbește că ar rămâne, deci config Hedrick și cu S-tag Sal. Acum să vedem. Au început băieții pe Twitter acolo, plus Simple, plus Nilo, plus toate variațiile, nu știu ce să zic. Vom vedea și vom trăi. După ce se termină meciul ăsta chat, în funcție de rezultatul de aici, o să vedem, tot asta o să joace Nexus, dar ideea e că eu vor juca repede, adică vor juca imediat după meciul ăsta sau la maxim o oră pauză. Mousepad l-am văzut. There are game breaking exploits yesterday that allows the exploiter to see through the walls or jump higher and it's not even așa, according to the exploiter is undetectable. What? De fapt da, asta e că e pe patrenare, poate s-a pecit, nu se știe exact. Yeah. Ready? Yeah. You wanna start? Sheep. 3, 2, 1. Chippy, chippy, chappa, chappa, doobie, doobie, dabba, dabba. I don't remember the rest. Oh! I can't remember the rest. Good man. Thank you. Okay, you ready? Yeah. Rate the cringe chat. Da, m-am stream pus pe hâlâtă, dar trebuie să văd la ce meci îl pun acum. La prizii cu ăștia nu l-am pus, am pus acum la prizii cu ăștia, dar nu pusesem la prizii la meci. La prizii nu pusesem la meci. Bun, hai că începem meciul chat, ne uităm la prizii. După ce se termină prizii, vedem ce se întâmplă la Nexus. O să facem și un case opening. Dar case opening-ul facem după meciul ăsta, în pauză, până se așează următorii la calculatoare, știi? Până când, depinde cum încep meci. Pentru că toată lumea acum așteaptă după băieții ăștia, pentru că pe stream-ul ăsta sau și ca meciurile au fost 13-2, 13-5, 13-0, 13-5, ceva de genul, adică au fost meciuri rapide și aici s-au jucat, au fost overtime-uri, chestii. Crezi că marcă NEXUS TV chiar dacă pierd meciurile de azi, nu știu. Probabil să primească puncte că au fost aici, dar nu știu cât de multe. Arată-le haterele video cu Don când juca la LAN la 12 ani. Bă, ăla e un video de la el de acasă, nu e de la LAN din ce știu eu. Și nu cred că făcea pe Eagle-ul. 3v3. Bomb on B. Rotation in. Nexus versus GamerLegion sau Monte. Meciul care ar trebui să înceapă pe la 17:30, așa, să vedem. Până așa, orientativ, dacă se schimbă ceva... Vă anunț, bine? Vă anunț. Chiar nu uitați, dacă vreți să participați la giveaway zilnic, semnul exclamării, giveaway, bine? Don't forget. Mulțumesc pentru puțin, am câștigat și eu în sfârșit după 25 de participări spre live și NEXUS. La ce ai câștigat, Alois? La ala săptămânal, dar ala nu s-a terminat. Sau, ba da, de fapt la ala săptămânal, că am făcut altul ieri. Parcă. Hai, câștigat la ala săptămânal, ok, fair. And you think he would. Force buy out from Preci now. Saved M4. Oh, match paused again. What's happening here? Well, some funny business afoot. Look at this camera. Makes me feel kind of dizzy. Oh, we're back in. I kind of feel like I've hit the pause button on Mario Kart or something, and we're just in like the menu. Yeah. Ăla e linkul chat, va apare acolo dacă vreți să participați la mănuși, bine? Ăsta este linkul. Nu vă lați după alții care trolează. Dacă vreți să participați, o pereche de mănuși de $75, care mai are 3 ore să extrage dacă vreți să participați, bine? E meci având versus Monte, bă,
Da, o să fie greu oricum hit ca stand-in, adică tier 1 ce aveți, ești bun Montea, joacă bine. Așa slab ajută, nu e slab duprit, joacă la pe care e locul 28 mondial, dar pana mea e bătrân, ce vreți, adică cât să mai... Na. E gen nici nu joacă, adică pe pozițiile pe care le avea la Vitality nu era așa foc. Și gen, nici nu era atât de bun încât să pui pe poziție de star player, gen cum era Sphinx, și na, atunci au plecat băieții la o... Recommend the possibility of such matches being Vitality Ecstatic, Mouse, Preci, Spirit, Astralis, Cloud9, Apex. They would be the winners. And losers would be Monty Heroic, GamerLegion Nexus, Guild Eagles OG, and Ents Pera. Okay. But if Heroic... Cel mai underrated dupri, nu neapărat. Mi se pare underrated. Vitality Heroic. Oh. So a few changes in the mix there, but we won't go through all of them again. That was a lot. Okay, so headsets off. Mi se pare underrated. Look, never a great sign. No. Not the most. Adică nu mi se pare underrated, dar pana mea e ca și cum ai zice de Modric că e slab sezonul ăsta, că nu mai joacă așa de mult. Nu mai poți, nu poți tot timpul, ești nebun să... I don't know if we can get that through to the camera individuals. Oh man, yeah, and Tessus as well. One of the players I'm going to be keeping a keen eye on. One of the players I think that when he's on his A game, he has the most ridiculous of spray controls. He does have a nice spray control. An affinity for, like, you know, we saw that Boomich 20 bullet spray. That's something Tessus would have got done. What are you giving him, 5 or 6? 5 or 6. At that kind of range. Well, TMB and Roy have matching facial hair. Yeah. Actually, yeah, there's a beard check, actually. Everyone's got some form of stubble. I think Kixon. No. Just having to travel with a Nu mă o să mai fie modul printr-o echipă de asta, e bătrân, frate, mă. Înțelegeți-vă, că nu mai are cum să mai fie într-o echipă de asta bună, că e bătrân și plus că are și pretenții, probabil. E greu. Adică nu e un jucător, are experiență și dar nu mai îl ajută vârsta, îți dai seama, are 30 de ani, deja 31. Ce jucători de 31 de ani sunt la echipe de astea bune? Doar ăștia care stigălui și, de fapt, nici Rain mi se pare că n-are vârsta asta. Asta e problema, de fapt, în momentul de față, vârsta. La dupri, adică nu le-a nimeni că nu poți să investești într-un jucător care are 30 de ani în momentul de față, adică nu merge, na. Lasă Carrigan și Apex și de ăștia, că ăștia stigălări, nu contează. Are și Rain 29, da, dar îi joacă mult mai bine, adică și alte poziții oricum față de dupri. Dar acum la ei trăgaci, îți dai seama, ei trăgaci care să joace ani de zile, știi? Adică faci un transfer de ăsta gen Sphinx sau ceva, investești în ei, îi crești jumătate de an, un an, începe să joace bine băieții și aia e, nu te riști gen cu un jucător ăsta care s-a jucat, care n-a. Îți dai seama, plus că ei știu și mai... Are lag sunetul? Sau doar la mine? Ei nu se joacă nimic, cum îți dai seama că are lag sunetul? Poate de pe scos. La mine n-are. Da, gen, cum vorbesc ăștia, mi se aud lagat. Dacă Dupri e bătrân la tier 1, bună cum e, no hate, mai că bună, cine e bună? Câți ani are bătrân? 34, nu? 34. Paris, Berlin. Oh, chat 4500 like-uri, let's go. Can you guess how many frags I got in that game? Da, mai joacă Nexus astăzi, v-am pus pe ecran acolo. Când ar putea să joace, ar putea să joace și la 16:30, la 18:30, adică și la 5:30 și la 6:30, depinde. Reclamăm de la Pera, care subiect nu mai joacă nimic. Bă, nu e chiar așa, mă, frate, bă. Voi trebuie să înțelegeți, acum lăsați la o parte, gen orice caterincă sau așa. Poate au coduri, poate n-au coduri, aia, poate așa, da. Băi, nu e ușor să joci pe rămânul, frate. Buna e bătână. Păi bătână nu se joacă la tier 1. Ce legătură are? Cred că i-a dat autocorectorul din bătână bună, dar gen nu joacă la tier 1 bătână. Roy, only the one, kept humble, refreshed with that saved M4 already, thinking twice. And it might be quite a lackluster CT round. But quite a lot of conditioning from Heroic over towards B. It's been 3 consecutive rounds. They've hit that site every single time. And yeah, the pistol, you think they probably should have been good to pick that one up as well. Now, as they start to exit towards this A main position, is it just tuck and survive? Because if they push past the precipice, Nikodos is already crezi că Spirit poți deveni mai bună ca Astralis? Depinde, nu știu. E mult, adică Astralis au câștigat într-o altă eră, aici e unul mai competitiv. Mi se pare greu să fie atât de mult on top, adică să te mai înveți echipele, o să asta, dar o să vedem, n-ai de să știi.
Ce a spus Zime despre meci, că eram în autobuz și a zis că a fost decent fight. Chiar decent fight. Bă, voi trebuie să înțelegeți că Nexus nici nu au experiență în primul rând să joace la nivelul ăsta. Dacă ar fi jucat cu Astralis un best of 1 care poate nu conta și nu era presiune și așa, poate ar fi jucat poate și un pic mai bine. Dar e vorba că e greu să joci când e presiune, când te joci prima dată la un genul ăsta de concurs și așa e mai complicat, nu e așa ușor, adică trebuie să nu uitați că Turcia s-au jucat atâția ani ca să se califice la Major. SO aia la fel, ești nebun, s-au jucat. Păi Mutiris ăla la SO, ești nebun, s-a jucat de la 1-6 să moară Jana, n-a prins niciun Major și a prins la primul CS2. Major la fel, a încercat 6 ani, n-a reușit să se califice, adică e greu, nu e chiar așa. Uite, GamerLegion s-au jucat cu Mihai, primul RMR 0-3. Când au jucat la Merit acolo, după care următorul au ajuns s-au calificat, au luat stickere, au ajuns la Rio, i-au bătut pe Vitality și au pierdut din păcate. Și după care, cum îi zice, la următorul au ajuns în finală, dar e greu. Deci pe care joacă multe rumoruri. Abia după se califică. Ce știri au dat hâltăvul despre Nexus? Ce știri au dat despre Nexus? Nu e nicio știre, asta ce? Astralis însinau ai brizat asta underdogs? Păi Nexus underdog, n-ai ce să faci. Dacă chiar sunt underdog. Real vorbim, sunt underdog, adică, pana mea, chiar. Falcons nici măcar nu s-a calificat la RMR. Nu, Falcons au fost la RMR, că au fost invitați, dar nu s-au calificat de la RMR la Major. Asta e aceeași fază ca săptămâna trecută, doar că e altă grupă. Săptămâna trecută era grupa A, unde au fost Navi și cu Coi, s-au calificat Ime și cu Adamens. Iar acum sunt cei din grupa B, unde avem 3 români. Mă rog, 3 echipe care au români. Nexus, care e full de români, Regali la OG și Volz la GamerLegion. E bun ca experiență, ar fi bine să și bată măcar o meci, știi, să... Na, da, Doamne ajută să... Doamne ajută, îți dai seama, na. Bă, repet, pentru noi trebuie să fie orice meci gen bonus. Adică presiunea în momentul de față e pe GamerLegion, care sunt în finală și ar trebui să se califice și e presiune pe ei 100%. OG cu siguranță își doresc să se califice și au așa potențial, dar... Parcă voiam să văd un pic mai competitiv meciul cu Apex. Poate au și un pic de ghinion acolo. Au fost niște runde de-astea care puteau să meargă both ways. Vom vedea ce nivel au mai departe. Dar pe Nexus nicio presiune, ce ai? It is interesting, isn't it, to see how few players are using the grip tape. Seems like it's more of like a... Oricum abia aștept să văd Spirit cu Astralis, o să fie tare rău meciul. He's got all the little gibblies and wibblies attached. Yeah, but Legion's a super nerd. I don't mean that in like a derogatory way. I mean it like refines everything down to the details. But it just hasn't kind of caught on. I guess people don't need it. They don't feel the need for it. You can hold your mouse, you grip your mouse, you pick it up. It's like, well, what's the point? I'd say maybe good for those with sweaty hands. Bă, lumea are așteptări mari pentru că așa e la orice sport. Na, lumea se așteaptă, dacă ne-am dus în orice competiție să o câștigăm pe dar nu e chiar așa, trebuie să crești în timp. Trebuie să pierzi, trebuie să înveți, trebuie să... Na, e greu, nu e chiar așa ușor, adică se vedea că sunt anumite situații pe care nu se așteptau să le joace adversarii atât de bine, că poate nu se joacă mereu adversari de teaca asta, știi? Okay, so why they say that? Yeah, because science was behind back then. Science probably still is. Yeah. Da, până uite, alții au pierdut la 0, ENS, sper de final la Katowice au pierdut la 0, ei măcar au luat 5 de acolo cu Astralis, adică s-a jucat ceva, sau alea, na. N-ai ce să faci. Scot polul, da. What would you be doing like pre-internet if you just like accidentally spawned in like medieval times? What would I be doing pre-internet? Următorul rămâne să ar avea invite direct în competiție sau în closed. Depinde de ranking, poate în closed, poate în closed. Dar nu-ți garantează nimeni dacă ai fost la rămără că ești în closed, mi se pare. Depinde, dacă își păstrează line-up, dacă de fapt e anul ăsta o să fie 2 major, adică majorul următor o să înceapă la câteva luni după ăsta. Nu chiar la câteva luni, că ăsta se termină în aprilie la început, o să fie aprilie, mai, iunie încă se joacă, player break în iunie la jumătate, de fapt nu, o să fie aprilie, mai și puțin din iunie, după care o să fie iulie, august și cred că de până în septembrie încep calificările, cred, nu știu. Deci Alec tot Ancient e o hartă even, așa cumva. Da, mă, ce e și 0-3 e bine, adică, n-ai, da, zic că niciun fel de presiune. Salut, Declan Rice aici, să știi și tu că Andu, să știi și tu, Andu, că eu și cu Saka și cu Odegaard vom câștiga Champions League, deci nu mai gândiți la Bellingham și Yamal, vă pă regele Rice. Vă mersi de donați. Nu, ci că ne-a zis Mihai acum că nu știam, la pauza asta tehnică se pune mut tot Teamspeak-ul, deci ei degeaba vorbesc că nu se aud unul pe altul. Thank you all of us for standing by. Now if you want to use the hashtag PGL RMR, you can get in contact with us. We will respond, not to all of you. Câte meciuri au nevoie Nexus pentru calificare 3? We'll take a look at what's going on.
Dar nu sunt eliminați. Și dacă pierd următorul meci, tot nu sunt eliminați. Dar după la 0-2 trebuie să câștigi orice meci, că altfel e gros. Stai mă, că Major e ultimul concurs, nevermind, următorul o să înceapă târziu. Următorul Major începe târziu, rău. Da, stați așa că acum am înțeles. Iar următorul Major începe târziu. Acum am realizat. Chat, aveți link-ul pe chat de la giveaway-ul la privat cu monușile dacă vreți să vă înscrieți. Sau scrieți în exclamare giveaway, da, gen, corect, nu cum trolează băieții. Și mai aveți 3 ore și 4 minute dacă vreți să participați. O să-l pun și în pin, dar mai sunt la sfârșit, nu știu, 10-20 de minute. Dacă mă anunțați voi că mai sunt 20 de minute să-l pun în pin. Just flick through my pages here. I had them all written down for everybody in case we did find ourselves in a moment like this. A fost nice. NRV, FaZe, Movistar, Koi, Eternal Fire, Saw, and Amcal. And then the 3 teams that ended up losing in the 2-3 or the 2-2 match to get a 2-3 scoreline in Swiss was 9 Pandas, Fnatic, and BetBoom, who are all going to be hanging around here in Bucharest. PGL have provided them with prac rooms and whatnot so they can hang around to play the LCQ, which will be kicking off on the 23rd and the 24th. Alex, you and I have to be watching those from home. Să mai face rel, vom vedea. Majorul cea pe decembrie, rămână posibil să fie la început de noiembrie, Open și Close, la sfârșit de septembrie, început de octombrie, cea mai probabil, da, deci în toamnă. Eu am zis în septembrie că cred că o să înceapă calificările, dar poate să înceapă și în octombrie, sincer, adică au fost destul de aproape una de alta, adică Majorul și toate astea cu calificările au avut o lună și jumate, după care cu 3 săptămâni, deci cred că în octombrie, mai devreme de octombrie nu cred că începe. Nu încep următoarele calificări pentru Shanghai. But we don't need the viewer to be frustrated. No. Because this is the perfect opportunity. Matt, you've been thinking, I've got to take the bid. Ideea e că știți care e treaba, chat? Nu se poate juca fără meciul ăsta. Asta e problema. Că fără meciul ăsta nu se poate juca decât dacă schimbă programul și încep alea de 1-0. Că acolo nu contează, sau de fapt și alea nu contează, cred, alea. Gen orice s-ar întâmpla, nu cred că contează alea, nu? Cineva juca în meciul 2 în funcție de meciul ăsta, de rezultatul la meciul ăsta, ori cu GamerLegion, ori cu Monte. Eu sper să pice cu Monte, că dacă pică cu Monte și GamerLegion au un meci mai ok, joacă cu Pera. Da, Spirit a bătut 13-0. Dar nu-mi dau seama unde e problema, la cine e problema. Nu știu că nu-mi dau seama, mă uit tot pe camere și nu dau seama care e problema. A tras unul, bă, Șine, ce s-a întâmplat aici? Bine, Șine ăsta desculți un pic, adică, na. Ăștia stau pe spate, nu-mi dau seama la cine e problema. Aparent contează și acolo. Bă, chat. Mă apuc să fac opening la băiatul ăla pe cont, bine? Că aici s-a băgat cu pauze, cu de-alea, când începe meciul, revin, stați așa că ne apucăm de un opening scurt. Hai că mai băgam muzică de asta, mă apucă depresia. 2 secunde să mă loghez la băiatul ăsta pe cont. N-a picat Steam-ul, nu. N-a picat Steam-ul, stați un pic să mă loghez. Acum imediat. Mamă, stai că trebuie să intru pe Instagram, că la ce parol mi-a pus băiatul ăsta de nereprodus. Știți că mă întrebase cineva la un moment dat de S24 Ultra, că dacă mi-a venit, că dacă, ce părere am, ce de asta, dacă vreți să vă uitați la story-ul ăla de l-am pus ieri de la match, mi se pare good quality, dacă puteți să vă uitați, ăla de pe stadion. Mi se pare good quality, ceea ce înainte era o problemă din punct de vedere la Android, acum mi se pare nice. Ia să ne mai nimeri băiatul, s-a parlat, nimeri pe ăla. Să-mi dai accept. Hai să plece opening-ul, băi frate, 400 euro are băiatul, sau nu, 300 de lire, nu mai știu cât are pe cont. Știi cumva cum e Insta Smoke-ul și dat Astralis pentru porți din CT? Nu, dar dacă îl cauți Insta Ancient, astea o să le găsești, gata, așa m-am logat pe cont și să plece. Cât are mă bate pe cont? 327 de lire. Not bad and not baguette. Hai că-mi dă validating.
Blogul de la Navi Voice.com, ne uităm și la ele, da, da? Ne uităm și la ele, hai să vedem. Da, bă, de ce nu-mi dă validating de ăsta? Care e faza cu Ime Apartments? A făcut Mihai o investiție, gen, a cumpărat niște băieți din Australia, i-a dus în România, a cazat la Obor, le-a făcut un bootcamp ăsta și na, joacă de acolo, dar nu prea, cred că, nu știu, sincer, cred că e vinde sau ceva, că mi se pare că au fost jale, adică ca rezultate. Ca rezultate și nu prea, nu știu dacă mai investește neapărat în el, că, na. Uite. Adică era promițătoare echipa, dar pana mea, au încercat să se califice la Majors și au reușit să ia doar o hartă și acum i-au aruncat, îți dai seama. Adică, cred, nu știu să vedem dacă mai investește în ei, depinde de cum se înțelege, depinde de una și de alta. Bă, chat, cum rezolv validating-ul ăsta, mă, chat? Uite, gata. Trei din ei lucrează la Dragon, băgăm azi un opening, da. M-am spart urechile aici, bun în cap. Sorry. Bun. Chat, știți ce facem? Clasicele fracture, clasicele fracture keys. Bă, chat, vrea cineva să ajute contul ăsta cu niște cutii? Gen, vreți să vă pună la împin, să trimiteți cutii? Sau iau direct de pe market. Dacă vreți și dacă vrea cineva, trimite aici, că na, mai facem o mică economie. Ia, v-am pus aici dacă vreți să trimiteți. Sunt la barbă, crezi că am stat pe Alexa? Da, e acolo, un banner mare rău de tot. E un banner mare rău de tot. Uite aici, fracture case-ul direct. Mi-a dat și mie din fracture un cuțit, sâmbătă și una seară și am luat țeapă de-am pierdut unul, forță fracture astea. Frumos, ai luat o țeapă mică, nu? Frumos. Se prestarea să mai doar la membri dau. Da, durează câteva luni să știi la membri. Că s-au dat luna trecută 1000 de membri pe Argentina și se face delay mare din cauza acelor membri, dar asta este. Ne-au dat băieții, dar bine, păi le semnau și pe alea aici, bun, într-o oră le rezolvam, dar mă blochează Steam-ul, eu am semnat câteva profile și mă blochează Steam-ul, n-am ce să fac. Mersi frumos de cutii, chat. N-am ce să fac, adică foarte mult scroller la tine pe chat, ai putea să faci ticket pe Discord când vrei tu. Oricând vrei tu. Oricând vrei tu poți să faci ticket și dacă faci ticket o să ne ocupăm de băieți, dar dacă nu faci ticket, ce putem să facem noi ca oameni, simpli oameni? Merg, nu, eu am semnat și 7, și 8, și 9, și 10 profile pe zi, dar mai mult nu pot să semnez, chiar. Bine, ideea e că nu toți care au primit membru au intrat acolo să posteze, deci na, unde pot parea pe meciul de Nexus, bă. O zăpăcit să mă orăgea, vi se pare că ați văzut pe la mine vreun betano, vreun superbet pe Steam, de mă întrebați pe mine, zici că sunt tăticul la pariuri? Mulți dintre voi mai scrie și mai și de asta, ca și cum, deși v-am zis că n-am cont pe nicio casă de pariuri, ești nebun, tot mă întrebați. Ați încercat măcar vreodată, pe unde ați căutat vreo casă de asta de pariuri, gen la modul, ați încercat vreo de asta să căutați, că mi se pare că e peste tot meciul, efectiv. Ați încercat vreuna, că efectiv cred că sunt peste la orice de asta aici, nebun, cât de centă sunt meciurile, că e un concurs important, adică, na. La când începe meciul, nu știu, trebuie să vedem dacă revine la pera ăștia. Au început meciul pera ăștia înapoi? La prizi chiar.
La Prizi s-a revenit sau e pauză? Pare că a început, că era 1-1. Nu e, mă. Nu știu, că era 1-1 când s-a pus pauză, nu? Păi da, dar nu apare nimic. Uite, pauză 10 minute, ești nebun, cred că schimbă calculatorul să moară Jeana, îi schimbă direct calculatorul. Să dau o poză cu buletinul în mână? Oricând, frate, nu-i problemă. Ele sunt heroi românii noștri. Am trimis niște cutii acum, imediat. Direct betonul pe tricou, păi e sponsorul echipei Nexus, frate, nu e sponsorul meu principal. A fost Navi Voice.com, să ne uităm și da. Ne uităm. Mamă, da, știți ce aș vrea să fac? Să mă duc să deschid asta și mă la baie, că mai pot. Mai pot! Aoleu! Mamă! Mai puteam chat. Explodam, ești nebun, explodam pe bune, sorry. Dacă tu n-ai cont făcut pe site-urile de pare, nu faci și mie o poză cu buletinul să-mi fac un peste pentru bonus. Mai puteam, bă, unde trebuie să intrați primi să ai pe Steam, pe Discord. E spălat pe mâini? Nu, logic, e scurat. Bă, ce, eu când sunt pe stream, ați auzit vreodată de tehnica fără mâini? Ce? Nu știți tehnica fără mâini? Mâna mea n-a atins nimic decât marginea de la kilot. Dacă joacă Nexus iar, bă, poate să joace la 5 jumate, poate să joace la 6 jumate, depinde de meciul ăsta. De la ce vine steaua de pe logo-ul Nexus? Ce stea, mă? Ah. Cred că au pus steaua asta cum ar veni că s-au calificat la RMR, cred. Nu? Că e ca, știi cum e la fotbal, de pune ce, cred că au pus ca e, na, s-au calificat la RMR odată, nu știu. Mersi frumos, Bogdan Andrei, Puti Fever Dreams, atenție, băi, frate, băi, atenție, acest minimal ver. Atenție, acest minimal ver, ești nebun. 43 de lire, atenție, ești nebun, atenție. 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 Nu uităm la voi cum am văzut, dar nu. Am văzut, ai scris tu Jaco, a scris ADG, mai sus a scris VD, mai sus a scris iar ADG. Dar voi când scrieți pe chat, nu vedeți că a scris cea cu o secundă înaintea voastră sau cu 3 rânduri mai sus? Că nu cred că e așa timingul să scrieți, că n-a scris toți deodată. Te pup, Hunter. Deci. Bun. Da. Să vină Rare Special Item. Navi când mai joacă, Navi joacă direct la Major. Tehnica de tepi și mereu pe capac, băi, frate, băi. Nu știu ce să zic, eu încerc să-mi dau silința, să vedem că mai primim niște cutii. Eu încerc să
să fiu... Mamă, uite ce mi-a trimis Eol, să moară Jana, mi-a trimis toate cutiile din lume. Ce mi-a trimis, mă, aici 40 de cutii? 37. 30, te pup pe Eol, mersi frumos, deci pe boieră cu 3 bucăți. Timi. Da, nu uită voice comuri, ne uităm și la voice comuri. Ne uităm și la voice comuri. Iar boierul cu alte 3 bucăți. Ce mă enervează că tricourile astea noi până să le spăl, când le iau pe piele așa, mă irită aici la sfârcuri. Pe voi nu vă irită? Mereu poți ca așa la tricourile astea noi, ești nebun. Dar doar, nu știu, că pun ăștia substanțele astea noi sau nu-mi dau seama de ce. Mersi, Panciule. Ai trimis de 2 ori? Ok. Are nimic, dar una, mersi. Păi mai spală-te. Păi, n-are legătură, gen, că tricoul l-am primit astăzi. Cum să mă spăl eu? Că eu mă spăl în fiecare zi. Mă rog, în fiecare zi, exagerez. Așa. Na. Odată o săptămână. Bine, chiar neapărat o săptămână, că nu e neapărat necesar. Așa, mă spăl la câteva, nu știu, la un interval de 10 zile, mă știu. Da, dacă e tricou nou, ce contează? Mă irită. Când pică luni întâi, na, știi cum e. Trebuie să încep cu dreptul. Na, ce vrei, n-ai ce să faci neapărat. Tricou și noul spell, păi dar ce vrei, frate, dacă organizația asta Nexus Gaming mi-a trimis tricoul fix astăzi și asta că am făcut eu gură pe Instagram, ce să fac? Că n-au fi putut să-mi zică, bă, vezi că ai tricou, frate, vino să-l iei sau să-l spăl și eu înainte, să nu are nimic, asta este. Dar nu mai zică. N-ai, dacă ridic mâinile să nu mă bucur la runde, trebuie să stau doar așa, că am ridicat mâinile, s-a dus. Murim. Niciodată nu port haine nou fără. Da, mă, bă, uite pe ăștia, bă, mă, voi care trăiți viața la perfect regulamentar. Trebuie să te mai și riști un pic, ești nebun, mai porți o haină de asta nouă fără să o speri, mai faci o boală de piele, prea așa totul full safe aia. Cum mai faceți anticorpi? Cum mai faceți anticorp dacă totul e safe în viața voastră? Plus că vorba și lui Flaviu, adevărat, la ce te mai spelează dacă mâine transpiri, chiar. Giveaway zilnic l-ai făcut? Se ne exclamă giveaway pentru giveaway zilnic, da, o să-l pun în pin când mai sunt acolo, 50 MT. Bună, reclamă le faci la tricouri, dar n-are legătură tricoul ăsta, toate tricourile spre alea ce transpir foarte rău. Și miros rău de tot, dar n-ai ce să faci, mai ales acum că are și mirosul de nou, plus transpirație, n-ai ce să faci, pur și simplu. Așa e la mine. Alții, am văzut persoane care stau cu de-asta, uite, Alexandra, că stă cu asta toată ziua, nu miroase a nimic, ești nebun, a nimic. Eu... Iad, n-ai ce să faci. Adică n-ai, depinde de om, nu, ce vrei. Bine, să o pe aia cu valiți, e un băiat de puțea, nu știu. No, ideal este să le speli un pic, dar... Nu știu ce să zic, eu mi-am luat minte și acum, când am stat cu work între volul. Îmi dă seama, mergeam la mașinile alea publice, cum ar veni, și băgam acolo, luasem eu detergent, toate alea, nu știam pe programe pe alea, le băgam acolo și le băgam la uscat, doar că le băgasem la, adică n-aveam timp să stau să le pun pe sârmă pe astea, adică luai hainele de jos de la spălat, le puneai deasupra la uscător. Și le-am pus la un program ăsta de uscător de nu le punea nimeni, că toată lumea le punea la programul ăla de o oră care usca cumva constant. Eu l-am pus la de usca repede, mă mâncava și grava asta. Am luat un tricou, țin minte și acum, am dat $30 pe el, gen, sau nu, $40 am dat pe el, și a fost și mai scump tricou pe care l-am luat în America, a fost un tricou Polo Ralph Lauren, dar de ăla, nu gen USP, acum ar veni, ăla, na, luat de la ei de acolo, redus de la $70 la 40, $40 îi făceam în 4 ore, am zis, bă, merită, mă, n-am, mă, răsfăș și mi-au un tricou de ăsta mai așa, mai șmecher, mai nu știu ce. L-am purtat o singură dată, că n-am sens să-l spăl atunci, că n-a, stătea așa, l-am băgat la spălat după XS, nu XS, XXS mâncava și vrea să mai încăpea pe mine. Deci, bă, știți cum erau alea cu Mr. Bean de la scos atâta? Bă, ce nu mai intra pe mine tricoul aici, nebun, și era și cel mai scump pe care l-am luat. Mi-a părut o ciudă, era așa alb cu dungi rozi, mă și purtam așa cum mă vedeam eu, zic, mă îmbrac așa, old money fashion. Nu știam eu ce e aia, dar, na. Ce ai, mă, n-avea, nu, n-ai. Era direct de la ce aveam eu, bine, oricum, mie îmi veneau alea de la 16-18 ani de la americani.
Când l-am dat înapoi era 80 ani. N-aveai ce 80 ani, 6-8 ani, că ăia oricum la 80 ani deja sunt mamuți. O să fulberăm, te pup, mersi. Imediat ne uităm acum. Da, bă, old money fashion, frate, așa se poartă. Asta e un trend pe TikTok. Trebuie să te îmbraci ca și cum tu ai bani și te porți așa vechi, lejer, dar... Na, noi ne purtăm old money fashion de la Zara. Că ea bogați mii de euro, ești nebun. Da, mă, uite, ăsta e bannerul full. Dar nu știu ce clădire asta, dar știu că e pe Bară Vlăcărescu. Nu-mi dau seama așa exact unde e ca zonă. De fapt, cred că e lângă o benzinărie. Hă? Alexa TV, gaming influencer, Alexandra Teslovan, pilot rally, câștigătoare trofeu Rally Star Junior. Mamă, cum știți că în engleză să moară, frații mei, trebuie să mă fac ăștia traductor ăsta sau cum zice. Ane Neculai, campioană europeană, vicecampioană mondială la Kempo. Frumos. Dă-i cu Tommy, dă-i bine. Vezi că e marfă, chiar mi-a plăcut și mi se pare că e și un clip video care să apară, care și la Beatchmatch, că nu știu dacă a apărut deja. Dar eu știam că o să fie marfa asta, că am văzut poze, am văzut niște poze de la filmare așa raw și gen chiar mi se pare marfă. Traductor, am zis la mișto, bă frate, dar nu mai pot să fac o glumă, bă, că mă iau ăștia, bă, ala nu îmi bag la română, știu și să vorbesc română, mai le arunc și eu așa la modul, mai greșesc cât un, mai fac un acord cu predicatul, cu alea, poate cine știe, se mai schimbă noul dicționar ortografic, ortoepic, morfosintactic, se mai schimbă astea, de oricum v-am băgat la balamă cu Doom ăsta, că nu mai știți voi ce e aia nou Doom, că se știa pe vremuri, dar mai fac și eu Caterinca, uite, păi, și-au sărit toți, ești nebun la cap. So they lose the M4 that was saved. All trying to bait. Au sărit toți, auzi, traductor. Nu știam că e translator, dacă nu-mi ziceați voi, cred că... He shoots his sticky web, but doesn't get a kill. No. They're joking. They're trolling now. Come on now. All you can do is laugh at this point. Saw's having a bit of a giggle. Mai faci un acordeon cu un acord corect, frate, un acord alea, te descurcăm. Come on, boys. No, okay. They were doing it for fun. Yeah. This is just... They're just pulling your leg. Eu știu că unul e Doom doar și aia e pușcă zombie. Lasă brațele jos că ne omor, zi mersi că nu ești cu mine în cameră. La concursul ăsta nu pot să fac watch party decât online. Nu, și e tactical, e chill. Tranquila că începe meciul. Tranquila că începe meciul, bă. Mamă, chat aproape de 5.000 de like-uri. Haide, băi! Vezi că avem 49 minute și deja avem aproape 5.000 de like-uri. Astăzi am putea la al doilea meci Nexus să ne bată recordul 10.000, ar fi criminal. Iaxi, dacă te cheamă Costin, ai bilet gratis la Costinești? Da, când eram mic îmi plăcea să zic Costinești șmecher, dar rămân Costinești, ești nebun pentru perioada așa, nu știu, liceu, facultate, mi se pare criminal Costinești, jur. Tare rău de tot. Losing their leader in Casper, Cadian Muller, a lot of people saw him as the heart of the team, the identity of the team. Cât au salariu? Chesterii nu au salariu, că ei sunt independenți. Practic, tu vii la evenimentul ăsta și ceri o sumă de bani și te înțelegi cu organizatorul. Da, au câteva mii, nu 3-4 mii. Cred că chesterii de la evenimentul ăsta cred că au luat măcar 10.000, că stau multe zile aici, adică n-ai, poate 1.000 pe zi, cred, nu știu, sau depinde, nu mai știu ce. Îmi se parcă ce bani se iau la Best of 3 sau la, mă rog, la ce nu știu, la lot, mai frate. Scuze că am ieșit așa intempestiv, dar am mâncat și un prânz. Să-ți fie de bine, frate. Doamne ajută. Ce s-a mai întâmplat? A văzut Mbappé confirmat la Madrid, n-a zis Fabrizio, nu mă interesează. A zis Fabrizio, ok, restul ăștia, marca ăștia, vrăjeală, nu contează, nu? E relevant, trebuie să zică Fabrizio. Ce s-a mai întâmplat, ai zis? Da. Nimic, au intrat să joace ăștia meciul. Au avut pauză tehnică 15 minute, acum am intrat iar, a fost pauză tehnică, tactică, iar tehnică. Mai stăm un pic și dacă bagă iar pauză, îi dăm iar cu face opening. Deci văd că pe ecran începe Nexus la 5:30. Da, dar nu cred că mai începe la 5:30. Cred că ar putea să înceapă la 6. Dar poate să fie și în a doua serie de meciuri, adică... A doua serie de meciuri. Că primele meciuri sunt alea de 0-1, 0-1 și na, primele două serii.
Handu, vrei să facem un vot? Ia zi. Hai să votăm amândoi dacă îl sunăm pe Liviu pe Discord. Hai să pun în balanță, să vedem ce lucruri bune mi-a adus Liviu în viață. Pui și tu în balanță și după aia le punem și pe alea rele și... Da. Lasă-mă un minut și după un minut spunem amândoi, bine? Ok. Bă, nu! Dacă mă lasă să pun clipul ăla pe TikTok... Aici nu mă bag, frate. Dar din partea mea poți să-l bagi, da, asta cu clipul nu știu. Nu știu, da, nu știu asta. Bă, ar fi viral, mă, efectiv, și arată și bine în clipul ăla, adică la modul are spatele ăla să moară frații mei, e full muscle. Eu cred că rupe și acum dacă l-arunci. Pe YouTube așa, la mișto, pe short. Da, nu știu, eu l-aș... Hai mă, bagă-l și pe el. A intrat Tibi de Liviu să nu intre. Îl băgăm pe creativ pe Discord. Yeah, I don't want to say anything about that, but well, maybe they're just discussing what the technical issue is right now. Am votat. Mandu de când nu se-am auzit vocea suavă. Salut, măi, Bogdane. Salut, frate. Uite cât de mult se trolează, ești nebun. Vot pe chat e corect? Logic. Echipele care au jucat ultimele în prima serie, Astralis, Nexus, Prizi, Heroic, nu joacă în primele meciuri din seria 2. Ok. Deci o să avem GamerLegion sau OG, nu? Primul meci. Cum ar veni, am înțeles. Incredibil ce voturi nu are. Serano, ai văzut că ți-a răspuns pe Steam? Nu știu dacă ai văzut. Sau mă rog, nu știu dacă ai nevoie de contact mai departe. Serano, comentatorul, nu? Nu mai comentator acum. Mă rog, când mă uitam eu, când eram eu mic, mamă. Avea coadă? Și eu am prins. Nu are coadă. A avut? Nu, mă, nu. N-a avut niciodată coadă? Nu. Nu, și există vreun comentator cu coadă din România? A fost, da, a fost 100%, acum caut. Păi, bă, nu, te-ai mă comentat Serano în 2013, 14, 15, ești nebun, ce ai? Nici nu cred că te uitai toate. Cum mă să nu știu toate meciurile, ce ai? N-ai pentru ce? La 1-6. Nu cred, mă. A fost, mă, cineva, dar nu mai știu cum îl chema. Serano, dacă intre cineva de la PGL pe stream aici când mai scandăm noi una și alta, să știi că noi facem caterincă și trolăm, adică... Se aruncă cuvinte, să știi aici pe stream, dar... Da, noi trolăm full, e full friendly. Mă, ce a tras șuși. Well, they can't back up. You can't save, boys. There's nowhere to go. Yeah, they've got him trapped. Look at this from Testes. He's got TMB's number. Oh, and it's a spray. We know what Testes. De ce îl cheamă tomberon pe ăla? Îl cheamă tomberon, mă. Well, they just had one. I know, but maybe we need another. No. Am picat pe Face ieri cu 3 de la Prizi. Am luat de la niște ruși. A, uite-l pe Liviu cum a zis. Te salut și te sărut și îți urez o seară minunată. Ok. Asta ca și cum punem și mie un interviu acolo. Pare așa, gen ca și cum aș vrea și eu să lucrez la PGL. Am auzit nimic, dar nu e vorba de auzit, că e vorba că am trolat lui că i-a picat pisiul Luxelo. Am zis că normal că îi pică Luxelo, că na. Suntem români, normal că nouă ni se întâmplă totul. Nu, bă, ce mă, nu știu pe ce se referă Anducu. Uite, băi, frate, îți dau share screen acum. Ia că eu și eu sunt curios de cine zice cu coadă. Zi tu, Cianchi, să nu lucrezi meciul. Aici nu a avut coadă, dar avea coadă. Băiați Dacă Shadow ăsta a avut coadă, ce să zic? A avut, mă, coadă 100%. De ce de Shadow, Jax? Nu, mă, nu, ce ai? Shadow niciodată n-a avut coadă. De Adi Shadow, parcă și-l chema. Nu, Adi... Da, Adi Shadow. Serano a avut Adi vreodată coadă? Că ai comentat cu amândoi, cred. Bă, și eu mă uitam mult la meciuri de acolo și nu mi-aduc aminte. Vezi că aveam gui de la pe 1.6, puneam poză cu PGL. Uite, n-a avut, vezi? Deci nu știu ce zici tu de coadă. S-a drogat, da. Nu, mă, nu, ce ai, n-a avut, n-a avut. Ce? Bă, băgăm. Nici coadă, nici zi. Nici ăsta Vlad n-a avut. Hai să trai aici.
Poate zice de wildcard de la LoL. Nu cred că știe LoL. Cât acție ia NEXUS? 13-5, a bătut pe Astralis. Nu că știe fixele acum, nu. Deci e stil barbar. TibiCretu live a luat un băiat pro player ban visit din America până în 2026. Ce vrei, frate? NEXUS n-ai ce să... Man, de la efect. NEXUS. Liviu, de ce copiezi mesajele oamenilor care nu suportă pandul? Nu mă, Valentin Radu, omul ăsta, omul meu, mă, cu cromozomul. Bă, voi trebuie să înțelegeți că trebuie să avem cât un tipar pentru fiecare om. Adică trebuie să avem tiparul omului care e jucătorului casual de Counter-Strike, avem tiparul jucătorului pro, care? Chunky. Tiparul omului care vinde Adidas. Aveți în continuare 10% reducere pe footshop, să știți, cu codul JAXYYYTV, link în descriere și este și Winter Sale până încă câteva zile, cred. Merge peste reducere, atenție mare, da? Acum, fără Catrin, dacă verificați descriere, aveți o grămadă de linkuri acolo, pe o grămadă de coduri de reducere, care poate vă ajută și susțineți și canalul dacă le folosiți. E și el aici pe... El s-a pus pe masă, nu te mai audă, nu vezi? Nu știu, zic, el unde intră? El e în tiparul regelui. Ok. Cum e și Hagi când știi când vine la... Na. Avem pe regele în studioul pe TG. Ha, mă, bagă-l și pe Liviu, mă. Eu de ce să-l bag eu? Eu dacă îl bag, se oprește meciul. Reclamă la detergent când? Bă, dacă se existe vreodată o ofertă de la un detergent de gaming, cum să nu? Să ștergi luzurile. Vezi că n-ar fi rău. Ar fi 7 din 10 pe scara cringe-ului. Doable. A intrat Liv. Salut. Salut. Sau mai bine zis artizanul, unul dintre artizanii documentarului de mare care va ajunge la culmile festivalurilor de film de la Cannes. Bravo, bravo, felicitări. Notă ceată la documentar că am rupt porna celor 10.000 de vizualizări, le-am nenorocit. Vreau să văd notă, băi. Vreau să văd notele de pe cea, băi. Zici tu, Jax, o notă. Ce, la documentar? Da. Ce să zici, nu s-a uitat, mă. Cum mă, m-am uitat amândoi? Ne-am uitat amândoi, frate, după victoria marii echipe Dinamo cu oțelul Galați. Bă... Marfă, dar mi-ar fi plăcut să văd abordate poate și, nu știu, un pic alte subiecte, poate. Mi-ar fi plăcut să văd un pic abordată condiția omului de geniu în industria Counter-Strike-ului românesc. E bun, e bun. Bun documentarul, dar articolul de pe Observator peste. Cum eram? Uite, ca să nu simți că am mai adăugat degeaba conferința asta, da? Niște insight. Eram cu Ragnos, cu Anguț la studio, mă uitam așa la documentar și la un moment dat mi-am dat seama că am greșit un nume. Care, Nuță? Era târziu. Nu. Și era târziu așa și ăștia au început, au panicat că, bă, normal, nu e ok. Și a zis Anguț, bă, da, Antena 1 și-a bătut joc, până la urmă ce contează dacă... Mi se pare că îi scrisesem pe toți și tot Păxelon nu-l pusesem, Păxelon nu-l trecusem. Aveți boală pe el, gata. Ar trebui să fii și tu la reclamele Old Spice în loc de musculosul ăla cu float mare? Păi vezi că sunt în niște Carrefour-uri de-astea, sunt la, că vă duceți pe la niște stand de la Old Spice, sunt acolo eu cu băieții, cu Tudor, cu TDR-ul, cu Sami. Frate, nu se spune negru pe acest stream, se spune că are float-ul mare. Are float-ul mare? Da. Are float-ul mare. Băiatul pe care îl cheamă Terry Crews, din câte mi-aduc aminte. Îl cheamă Altex, mă? Altex. A fost la Astralis ăla. Dar văd că și Dupri a ajuns aici, e o echipă a jucătorilor fără angajament. Și Refresh, cum ar veni Refresh de la Sprout, Roej, care na. A fost și la Copenhagen Flames.
Și tu mă, bă, ăsta e glă. Și da, și nu putem să abordăm aici pe live și tema de pe grup de azi, pe care am ridicat eu? N-am văzut, ai scris 300 de mesaje când am început eu live-ul. E standard. Bun, atunci pot spun eu, nu? Sigur, frate, sigur. Că, noi băieți care ar putea să aibă un fel de părere avizată. Da. Deci dacă noi avem o echipă de counter, da. Noi 4, uite, și cu IME, da? Da. Suntem 5 aici, da? Da. Și jucăm în echipă și mergem la RMR. Da. Și picăm cu enți ăia, enci, da. Așa, da? Și batem 13-0. Da. Și Costin are 18 cu 3. Da. Mihăiță 12 cu 4. Așa. Eu 10 cu 1. Și Chunky, am pierdut. Chunky 8 cu 4. Și Andu 3 cu 8. Nu înseamnă că trebuie să ne descontrosim de Andu? Nu. Că e mort? Dacă bați 13-0, nu contează. După să ai un jucător. Tu te referi la Magis, că a făcut 0 cu 6, nu? Am făcut 3 cu 8. Cine a făcut 3 cu 8? Magis! Păi da, 3 cu 8, da. Dar să arăți ceva flash-urile, băi, frate. Păi da, mă, dar să mori de 8 ori la 13-0, aia n-am luat 12 da, mă, dar cu Magis că la în echipă, care a avut cifre foarte bune, au câștigat catovițele, deci au pierdut o singură dată cu Navi, deci e clar că e vorba de echipă și de teamwork acolo. Plus că se pot... Nu e igele, dar e vorba că e suport, asta odată, și doi, e vorba că în counter se poate ajunge să... Adică dacă ăla a murit și de fiecare dată i-au făcut trade, putea să fie el ăla care a făcut trade, înțelegi ce vreau să zic? Depinde gen și cum se nimerește în ce poziții. Deci, pe scurt, băiatul e speranța echipei? Nu e speranța echipei dacă ești la staturile lui, e chiar foarte bun. Deci dacă Dong joacă la KD și vrea să bată 2, spune lui Magix, bagă-te tu primul, da, da. Într-un duel cum ar veni, ăla Magix e primul în care se bate larg și Dong vine și trage din scurt, bam. Păi și bine. Într-un context în care bați 13-0. Da. Și ți se spune într-adevăr, bagă-te primul, da, bagă-te au bătut 13-0 pe ei fiind counter. Da, uite un pic că gen Magisca a avut damage mai mult decât Shiro și Zontix. Ai auzit? Ce a avut damage? Dong. Da. Bă, înțeleg, vă dați seama că sunt jumate troll. Dar eu imaginez că și dacă m-ar chema Mihai să mă joc la Navi, eu mort fiind. Bă, realizez că gen a avut ADR mai mare decât Shiro, care a avut 13 cu 3, nu? Și a avut cu 3 cu 8, 089 rating, care înseamnă că alea 3 fraguri au fost importante, respectiv. ADR-ul știi cum e, cu o granadă dată de la Astralis aruncată pe mid pe NG. Deci tu care te-ai și jucat competitiv, ești cu 0,1 mai sus decât oamenii de pe chat care se duc doar la fraguri. Am înțeles. E bine, chat, e bine, că trebuie să se întâmple lucrurile astea, să te convingi de niște oameni. N-ai spus că trebuie să avem mai multe tipoare de oameni aici pe live? Da, avem omul prost. Liviu e fostul jucător pro care nu mai înțelege nimic, care și-a dat restart la creier. E minut ăsta de la fotbal. Claudiu Răducanu. Regele. Yeah, and all of those games, all those matchups, we cannot officialize until Liviu scrie frumos pe chat, să-mi slamă rivaleți. Sunt danci, mă. O să mă vedeți pe la Super Bowl, pe la curând, am renunțat. Uite, vezi, ți-a dat și Serrano Amix mute, deci e clar, ți s-au rupt și conducțiunile. Deci tu vorbești de Magis ăsta care a făcut 3 cu 8 meciul ăsta, care el are 1-0 rating, adică e bun rău pentru pozițiile pe care le joacă. Bă, nu zic că n-ar fi bun în... M-am uitat doar la meciul ăsta, efectiv 13-0 și asta voiam să spun. Mă imaginez că și pe mine dacă m-ați luat și m-ați aruncat în zeama asta de jucători tier 1 și mi-ați spune Livile, bagă-te primul, cred că pe mai mult de 3. Cred că din greșeală pe mai mult de 3. Nu, poți să... Nu. Îți garantez că dacă te bag, ești pierdut, ce să zic aici. No joke. Păi nu să mă... De la începutul rundei până trebuie să mă duc în greu. Nu, să mă pui după un perete să zici, fă pic aici și bate unul. Ai fi surprins, gen. Gândește că, bă, ca să faci 0.89 rating, care e super decent, cu 3 cu 8, înseamnă că ai făcut numai lucruri bune, adică ai dat flash assist-uri, ți s-a făcut mereu 3, ai dat damage, bă, omul a avut o grămadă de assist-uri, adică a avut 3 cu 8, dar a avut ADR mai mare decât Shiro, care a avut 13 cu 3, adică a dat damage mai mult. Dacă i-o mora pe aia, gen, și nu i-o morau, poate nu-i fura Dong sau altcineva, nici nu contează, adică e super important. A zis și un coleg ăsta de la birou, a jucat 1 vs 1 cu un pro, la comună legată la spate, la propriu, la potul la 0. Ce-a scris Avenger? Futu-te în gură, adică scuze, Avenger ești nesimțit.
Ai auzit ce ai zis Serano, Liviu, nu? Am văzut, da. Bă, e greu rău de tot, ești nebun. E greu rău mai de dat tot. mute în condițiile în care sunt la un click distanță să-i trimit lui Jaxi un clip pe care l-am găsit azi noapte cu Pop. De la Divizia PGL sezonul 2, unde mi s-a luat interviu mie la Discovery Arena. Frumos, este băi. absolut legendar. Interviul dacă îl pun, m-am îngropat pe internet singur. Eu cred că dacă pune Jaxi clipul ăla, cred că te îngroapă pe internet. Bă, lasă-mă să-l pun adevărat. Ăla e chiar ok, ăla e chiar ok. Lasă-mă să-l pun pe TikTok. Nu-l pune, mă, nicăieri, termină-te. Dacă pun cu ăla cu ea, sigur mă înșeală și ei. Da. Și clipul ăla s-a terminat. Bă, și în primul rând, știi cum pare în clipul ăla? Par de rac să moară frații mei. Uite-te încă o dată la el și analizează l-obiectiv, ești de rac în clipul ăla și tu de spatele ăla. Nu mă, ce ai? Contează, Wolverine era și el pe roșie, super sexy. Chat, aruncă Jaxi clipul pe TikTok. Mamă, dacă l-aș putea să-l pun, doamne, e primul meu clip care face milionul, ești nebun. Nu milion, dar 500.000 asta face, mă jur. Da, cum o să-mi trăiesc eu toată viața fiind întrebat pe să tu ești gorila aia din clipul lui Jaxi? Nu pot să... Nu-i normal. Dar nu e chiar așa, gen, ești doar Wolverine. Mai sunt oameni pe roși. Da, ești chiar așa. Oricum, chiar ară bine clipul, chiar nu par gras. Tocmai și mi se pare și marfă mood-ul. Tibi cântând, Pinu cântând așa, vocea a doua. Atmosfera, încurajările, galeria, PCH și tot. E marfă problemă. Uite cum facem, o facem simplă ca să nu mai pierdem timp. Dacă se califică Nexus la major, pune Bravo. Bine, bă. Cum adică, bă, n-aveți încredere? Ținem presiune aici. Vrem să-l punem acum, că e lumea aici. E lumea de ce, dacă se califică pleacă toți? Sau cum adică? Se duc în piață după aia. Dai seama, sunt toți la universitate, nu mai stă nimeni pe telefon. Ne bată lumea de fericire. Mergem și le arătăm live. Mamă, ia vezi rush-ul ăsta. Ce color dai Kixan, mâncați? Se poartă rush-urile pe ea. Ce face hashtag să mă rivaleți, mă? Bă, am și o întrebare pentru jucătorii care chiar sunt mult mai buni decât mine. Cum îți vine să, la nivelul ăsta, să zici, bă, să mergem de braș? 2 de ei cred că i-aveți, Valeți. Cu 2 de ei merge, da. Zi-mă, ce? Ce? Cum îți vine să zici? E feeling. Doar de feeling, atât. Bă, dacă ai jucat foarte mult spre B și știi că ăștia vin 3B și iau 2000 și așa, că e destul de comun acum să lași AU liber, că nu prea vine nimeni la început, că e foarte grea rotația din ea. Cine a zis asta? Cine a zis asta? Nu mă țineam ce eram peste valeții ăștia. Vezi că a zis asta dacă nu mă înșel când FaZe își lua bătaie de la Spirit. Da, ceva de genul, da. În finală mi se pare că a zis-o. No joke sau semi, nu mă știu. În finală, mă, cred că a zis-o. Îi băteau Spirit pe face și a dat-o direct. Dacă mă apuc de counter, stați zis că dacă mă țineam de ce eram peste valeții ăștia. Uite, mă, să-l arăți, poți să arăți un pic, un sneak peek? Nu, mă, nu, că trebuie tot să... Tot e mișto, dar nu vrea Liviu să-l pun, că era marfă rău de pus. O amintire care nu s-ar fi pierdut niciodată. Dacă în locul meu îl puneai? Logic. Bă, dar nu e rău, gen, nu e rău, adică focusul o să fie pe tine. E ok, frate. Înseamnă că NEXUS joacă cu moarte la ora 7. Uite pe Kixan. Ok. An extra fourth, a nice bonus round here for Precy. They're going to take this one in the opening, what, 10 seconds? Damn, that happened quick, didn't it? No, 4, not bad. Am eu o poză cu cine a dat acel mesaj, îl cheamă Alin Cojo. See what he's got. Așa, da, Alin Cojo, da. Pune-l, mă, Costine, dacă vrei. Și voi, perfect. Gata, bă! E postat. Gata, mă, frate! Perfect. Să pui text de la pe... Logic, îți dai seama ce ai. Și nu dai tag. Cum moți ai? Îți dau eu în comentarii. Yeah, so Dupree's now joined. They have 3 players focused on door. Refresh just has to play to contain. Hai, bă, frate! Right, it only gets awkward if Nerds can find him with soon. Câte secunde are? Merge și arunca și pe short? Are sub un minut? Hai că ești Nu, merge puși pe short. Nu, dar asta e direct TikTok material, nu e altceva. E altceva. Acum pe TikTok. Ce punem aici la describe your video? Ea, sigur, mă înșeală. Staring at the bomb. Trebuie să scrii pe video, leneșule. Bă, pe video mă scrii POV. Straight through the smoke. Well, sigur mă they'll take him înșeală, down. They ei. won't have Da. yeah, the last 30 seconds of just posturing.
2 puncte sigur mă înșeală și după linie jos ei. Cred că da. Doar dai 9 rând și pui ei 2 puncte. Da, așa. Astralis, Și cum sunt cu TikTok-ul? Dar nu vrei... Mă rog, nu mai zic. E pus, gata, a plecat! Ia să vedem. Stai așa un pic. Să intre direct. Vrei tag, Liviu? No. Bine, perfect. Hai că-l pun așa fără tag, scurt. On Saturday. The Scurt. group will end on Thursday for Group B. Și voi. Gata, mă, frate, s-a postat asta. Stați un pic să-l verifice sale, na, nu e chiar așa. Se pare incredibil, tu dau refresh și tu faci vizualizări la toate videoclipurile. Incredibil. În câte 2 vizualizări. Ușor. Ok. Ușor cu vizualizări. Ușor cu... I don't have magic baguette. Magic baguette? Magic baguette? S-a postat? Nu s-a postat? Bă, pana, cred că îl verifică pe ăsta. Încă nu mi-a apărut prima dată. Dar mie videoul ăla de l-ai pus cu câinele care cade. Ăla a fost max. Da, tare. A plecat? Gata? Ia. Are rău, are rău. Are rău. De la băutură, vezi, băi, ți-am sandule cu berile alea. Mersi frumos, Nadu, bine ai revenit cu membru și Maria Morar, mersi frumos. Vă pup. Este la mine pe TikTok, ce naiba, JAXYYYTV, ești nebun. Căutați pe telefon. His kneecap through the stone. Nikodos brought low. Down goes Altex. Needs something from TMB and Roy. They have provided 2 headshots on the move from Roy and Shush. Oh, very hard to find both of these. He knows they're both on the ramp. Needs a quick second. Doesn't have the time. Sună, mamă, frate, ce faci Wolverine în România? Regele. Both pistols, however. In the first half of play, it was Nikodos not knowing his lineups with that Molotov, catching a right. But they responded immediately with that plant into a force by victory of their own. Let's see how they want to carry forward. Faceți loc, a venit Liviu Rocky. The refresh opener well covered, really, because Tesses could have started unloading hell with the dual Berettas in a moment's time. It's a good shooting from Roy to seal the deal, and it will be the force. So, MP7 să dăm un moderator link-ul, ca să nu, că eu nu s-a logat pe TikTok pe celălalt calculator, să-l dau. Vedem glumind, dar 90% din chat nu stau atât în plank. Am făcut și eu cu Finum și am dus-o bine amândoi. Am făcut 2 minute eu și el. Forțați, adică au tras de ei. Adică ce crezi, că faci plank așa ca și cum mai stau 2-3 minute, dar nu mai stau sau ce? Dacă aveai de făcut 2 serii, nu mai era sala. La a doua serie, maxim 1 minut, a doua serie cu plânsete, cu... Simți că ți se taie abdomenul la a doua serie. 2 minute nu e rău. Da. Așa, uite, de exemplu, prima antrenament la sală, abia duc 1 minut și un pic. După, na, că la sală mă încordez, stau cu spatele drept cu astea și... S-o mai obosit cumva. Cum e? Și atunci acolo duc, să zic, nu știu, fac 30, 45, 1 minut, cam așa. Dar oricum, cum s-a ajuns la chestia asta cu plank-ul? De unde nimeni nimic, nu știu, nimeni nimic. Bine, da, aleluia. E vestacul acesta, na, mama. Am mai mult spăr ca el pe spate, te bă, perseu. Mergem cu heroic, nu? Da, că e mai bine pentru Nexus, nu? Mai bine cu munte decât cu GamerLegion. TMB exposed, just get away from that first shot. Da, mersi mult, Costine. Plăcere, frate. Am crezut că au scos ăștia John Wick 5, așa a spus. Bă, ca idee pentru toată lumea care zice că sunt Wolverine am păr pe spate, important este să te accepti și să te iubești așa cum ești. Ești nebun, restul au zis că au mai... Nu, că m-a sunat pe mine unul. Păi unul! Dar restul de oameni care, uite, e un băiat care zice am mai mult păr ca el, na.
Păi, eu abia mă făcusem cu 2 zile înainte. Nu vreau oricum să fac o glumă, nu vreau să mă iau de aici sau să mă atac. Toată lumea zice că sunt gras, am păr pe spate, că stau mai mult, o dau cu oricine de aici pe chat. Mai puțin TF. Dacă TF e pe chat s-au prins, nu am, mă iertați. În rest, cu oricine, nu contează. Does Chad. Deliberate M4 investment. Cine dă pe chat-ul ăsta, Liviu, crezi că ar topi o șarmă mare de la Socule acum? Sau aia de la Graj am topit-o. Sau aia de la Groj de-ai topit totul, da. Sunt băieți, simți tu? Mă pun că sunt pe chat. Uite, primul nu a scris unul. Nu unul da G. Mai ad, e și el pe chat, o topește și el. A, și arma mare de la Socule? A, vă dați în spectacol. Tu topești de lejer, hai tu trece pe tine. Haide, mă! Hai să nu omite faptul că în videoclipul la sfârșit pe TikTok, că de-aia am vrut să-l punem. Să avem amintirea faptului că am stat eu un minut în blank, la 120 de kg. 45 de secunde. Și a doua este că în dreptul lui Finu era o bere și în dreptul Andu era o patru. Asta voia să rămână. Astea sunt doar mici detalii, se analizează la a doua vizualizare. Dă-i seama. Nici n-am băgat de seama. Nu erau modul să văd. Ți-a trimis Finu, că de când a venit Hong Kong în România. E prost de Finu, mă. Abia și încercui, poate nu văd comentariu. Auzi, 1.25 rating rege, nu kilograme, auzi. Vezi, totul e de percepție. Te-am dat like și repost, mă, du-te-n, Doamne, asta. Până la urmă... Suntem oameni, băi. Băi, da. Eu le jur o dovedi Jaxi, mă știu că da, cei 11 oameni care l-au salvat, sper să aveți o zi frumoasă. Clearly an investment the team was happy to make. Up the B ramp, you're pretty straight in. The lurk smoke. Predic la următorul meci al Nexus, stai să vedem cu cine joacă. Bă, Nexus o să fie underdog în toate meciurile, mai puțin cu pera aia. Pe pera aia cred că ar trebui să se bată, sincer, că sunt prea onlineri. Dar o să fie underdog în toate meciurile, real vorbind. Chiar o să fie. Acum, na, sper să facă un upset. Asta e șansa lor, să facă un upset, să se strice bracket-ul. L-au coplet și vocile, Wolverine. Ce-a slăbit statul lungu. Vezi, bă, n-avea cum să nu fie o idee bună să le punem acolo. Bă, o să moară Jana. Cum e cu vocile doar. Oh, ce bă, mă transpiră replicile astea să mor. Ce se întâmplă aici la... A, nu. Nu știu dacă e 8 top neapărat. Da, da. Lol. Nici nu am văzut aici, în bun. Haide bă, trage smoke. Pus așa, nu se prea spamezi acolo. Nerds has got them locked out. Silvester Vulpescu. Just refresh the fall. Heroic, a clean one. Wow, in the absence of a Nikodos rifle, who cares? When you've got 5 alive, you're da, mă, dar uite ce mi se pare marfă gen asta, mi se pare diferența între echipele astea, gen heroi care au jucători full de tier 1 și altă echipă. E că uite, ăsta acum s-a bătut și-a dat seama că n-are avantaj și n-a dat-o cu el să moară cumva, s-a pus în crouch, adică la modul... Sunt foarte aware așa de spacing cumva și de cum ar trebui să se bată astfel încât să poată să fie ajutați. Depends on how you want to frame things. I will say this. He said that he played Faceit yesterday with 3 of the 5 PC players, and we'll leave it there. Interesting. So the rest is a mystery. Bă, cea trebuie să ținem cu eroi ca să aibă Nexus rezultat mai bun, că altfel e gros. Report the inside scoop. Did they just double smoked window? Yeah, they did. And cave. So they've got 2 smokes to work with here. Yeah, that's when you know things aren't going well, when 2 players... Și-a scris mult testul care l-ați eliberat pe Dr. Jekyll și când se întoarce Mr. Hyde? Nu știu, asta n-am văzut. Liviu? E din... da, e o glumă mai nișată. Mi-am dat seama, mai nișată? Ok, frate. Mai nișată, auzi. Especially how integral Kixon was to winning that previous round test. Bravery. Sincer să fiu, se întrece cu Imogen la pro de pe spate. Dacă se face Liviu cu o zi înainte,
O dau cu oricine. Da, nu și cu Jaxi mă întreg dacă mă fac cu lama. Mamă, ia vezi setup. Care e cea mai bună șaurma din București? Bă, nu întreba asta când e Liviu pe Discord, că nu se mai oprește. Băi, iată de super simplu. Depinde de seara în care vrei să mănânci. Că, na, noi am ajuns în grupul nostru de prieteni ăștia de pe TikTok, că ei văzut în clipul ăsta cu Plancu, că ăsta e more or less. Noi am ajuns în punctul în care șaurmeriile de-astea care uneori sunt bune, alteori sunt rele, le-am scos de pe. Alea nu mai sunt valabile. Ori e bună, ori nu e bună. Deci automat am putea să am ajuns la concluzia reală, ca să e concluzia reală, că dacă... Da, și expertiză. Pentru că noi avem un nivel de expertiză. Și anume, o shawarma nu se mănâncă decât după 2 Heineken în lumea lui Andu. La mine după 2 sticle de apă plată. Dar expertiza este că safe bet-ul este Dristor. Budapesta. Dristor doner. Dacă îl întrebi pe Tibi o să zică kebab, dar se face rău. Merge, merge. Dristor doner Budapesta e safe bet. Safe bet. N-ai cum să dai greș. Da, da, da. N-ai cum să dai greș. Și o încercare de asta, gen dacă vrei să te porcești și zic eu, tot care îmi dai greș, e stocul. Unde te duci în rest, în stânga-dreapta, e greu. Și inserul de la graș. Dar în rest, greu. Da, depinde de ce shawarmarie, depinde de cum nimerești carnea, depinde de ce chef are ăla să-ți facă shawarma, da, da. Prea multe variabile, da, da. Ați văzut ce a scris ok? A scris fix acolo sub Mihai. Poate Fendi, nu e Fendi, ești nebun. Uite, și Genin e forța, e Serrano, dar din nou. Da, uneori e mis. Uneori, na, uneori... Da, nu știu, uneori e bună, uneori... Așa și Nicu mi se pare, am nici niște țepe eu personal, dar e și uneori când e bună, e bună. Uneori e țeapă, asta e problema. Și dacă uneori e țeapă, na. Adică când ți-e foamea mare, te duci unde știi că e hit. Logic. Bă, uite la Fendi, ai prins vreodată țeapă? Bă, nu! Da, nici nu mănâncă la 7 seara, Liviu. Corect, asta e problema la Fendi, iar că nu e deschisă mereu, asta e, mi se pare downside. Da, uneori mai închid. Mai lucrează oamenii să fac și acasă. Na, dai seama. Uneori mai închid. Nu e non-stop, ce vrei, na. Asta e o problemă, da. Într-adevăr, consider că e dreptate. Ce, socul e non-stop? Logic. Nu livrarea, dar... Nu zic. Da, e... Acolo dacă te duci, dacă te duci la o oră de asta unde nu sunt oameni acolo, păi... te îngroapă aia în carne, ești nebun. La 6 dimineața am fost vreodată noi? N-am fost. Știi? Nu, nu, chiar asta, chiar nu mai știu. La Nicu am fost la 6 dimineața. La Nicu am fost la 6 dimineața? Da, da. Ziua lui Jax. Da, bă, da, corect. Mamă, se lumina afară, mai știi? Dar cum a fost aia? Cum a fost aia de dimineața aia? N-am înțeles nimic. Putea să-mi pune și coadă de șobolan, că nu înțelegeam nimic. Mă rog. A fost foarte bună, mă, ce-i? Aia a fost cea mai bună dimineața aia. După stream merg direct la socului. Worked once. A little bit noisy. Cancel that. Yeah, and NEXUS is already starting to come over. Now with the loss of kicks in, when does that activation of refresh come through? I'd even be considering the save. In which case, yeah, refresh should have the Cred că da, Robiță, cred că pot să-mi iau această medalie. Bine, nu e un nivel ridicat în grup de, mă rog, bețivanul grupului. Nu este un nivel ridicat. Hai că n-am cu cine să mă bat. Că mă care să le dau mă club stixuri, ești nebun. În grupul nostru, dacă bei o bere, ești alcoolic. Da. Logic. Dacă îi dau lui Jax o bere, îi se întoarce radarul. Ok. Mă imagina radarul invers. Vezi discuțiile astea pe care le au băieții ăștia și cum pun problema așa? Se vede că au ajuns la o vârstă deja în care încearcă să te facă să accepti că e normal să bei o bere seara, știi? Ca să nu se mai simtă ei vinovați. Că mai... Vezi, asta e tenta cum ar veni. La mine să începe să vorbim despre clătite și poți să zici același lucru. Rest? Asta e, asta trebuie să zici, subtil. Mamă, poți să crezi, joacă și în ghezana ăla ăștia?
E prima oară când vorbesc serios, chiar e prima oară când un jucător de culoare. Ce să sugerez, frate? Păi știam că nu s-a băiatul ăsta, băiatul ăsta seamănă cu Răzvan Răzvan Emiri. Fii atent, Ana. Yeah, it was the second gun round, or there was going into maybe even going into the second gun round, just by the nature of how the game had started. Dă click la mine aici, zic că n-ai dat. Cine a răzbărat de la 1-6? I can call him Peter, I'm calling him. Deci avem așa. Five-time major triumph. 5 times. Și avem din Danemarca, da? Așa. Păi avem. Well, he's a coach. Wow. Așa. I'm not. No, he's not a Păi coach. avem. He's just not a player. Din Suedia. The only player. We're fine. Suedez jet pe jet ăsta. Zic că. Da, 100%. Celălalt, finlandez jet pe jet. No, it's with a flash. Bă, nu-mi place că îi întorc ăștia prizi și nu e bine. O să joace GamerLegion cu NEXUS. Cei 3 băieți din nord. Takes his ex-teammate down. Bomb on its way in. TMB. Doubles up on the Molotov to ensure a safe plant. Estes could have the wall bang, but a different plant this time. 3v2. Maybe there's something to be done with these two. Nuts, however, in a power position if they try and play for back by ramp, and they are. Oh, missed the flash. Oh, nails it, but TMB caught off guard. Did not expect Ce le that faci, one. Nuts? Roy has to do something impossible here. Dar eu nu înțeleg cum sunt israelieni ăștia toți așa buni. Got a nade for this. Find them. Oh, his bum was poking out. Does get him off it. Adjust quickly. Și-a schimbat ăla posesia în poziție. Adjust the defuse and gets it right the second time. Era rău. Ba, era rău. Cum să joace GamerLegion dacă bate prizi și joacă cu monte? Nu mă, nu, dacă bate eroi joacă cu monte. Dacă bate prizi și joacă cu GamerLegion. Da. Ai încurcat tu alea, n-am uitat noi pe simulator acum dacă s-a schimbat ceva, dar nu că avea ce, că se stră deja toate rezultatele. Adică nu mai era nimic de... The timing, the way that Roy slipped into the site, catching Nikodos off guard, there's enough for a pre-seed buy. Don't you worry about that. They did the spawn B doors smoke. And the lurk smoke from the T's is up. It's feigning B presence, and they're trying to go towards A. The problem is, it hasn't really worked. Poate totuși bat heroic. With the AWP. Câștigă, bată, dacă iau runda asta, bate heroic. Refresh down on the dry swig. Quick on the second. What an adjustment. Can he take Dupree? Can he win the round right here? Does he need to with Shush's? N-am bani ăștia deloc acum, 11-9, fac eco, 12-9, îi bate heroic. Dacă n-aruncă acest 2 versus 5. Se joacă cu Astralis, da, da. Dar o să fie mai încolo meciul, mai întâi să vedem... Prima dată cred că o să vedem pe GamerLegion sau pe OG. To be honest. Să vedem. Și acum mă gândesc că toate echipele stau într-o cameră, nu? Așteaptă să uită la meciul și după aceea... Cam așa, da. Da. Ori sunt deja la hotel, depinde, nu știu, cred că nu i-aș sta ca au spațiu să-i țină pe toți 16 acolo, sincer. Cum la hotel? Păi cât faci de la hotel până la... Cred că e aproape. Ceva. De fapt nu, stai că era disonat. N-ai cum să te duci, că dacă joci imediat, n-ai cum să te duci, că nu știi. Chat, nu știu. Imea a jucat săptămâna trecută, Andu. Ce mă? La mine se aude robotic sunet. Mai pică streamul dacă ești joci imediat. Trebuie să ieși din partajare, să ieși din nou, să intri din nou chunky. Da, asta. Auzăm că stau acolo toți, mă, stau acolo toți. Nu mai intru, bro. Dacă ești din conversație. Da, să mai luați spațiu mă acolo, mă, Serano, sau nu mai, sau nu știu care, că eu nu mi-aduc aminte că era așa, să fie așa mult spațiu față de studioul ăla, dacă nu s-a modificat ceva. Era lobby-ul ăla la intrare acolo, sau nu mai țin, acum 9 ani a fost ultima oară și se mai știe. Ok, deci poate să meargă și la hotel, poate să și așa, ok, interesant. Da. Bun save ăsta aici, sincer. La ce trafic în București, dacă pleci la hotel, tu mai întâmplat de 2. 4-16 Da, e. He's had a tough task today. And Heroic are ce în capul lui Dupri acum. Chiar își dorește să câștige. Dacă se joace așa tot așa, ar putea să-l ia cineva, sincer, pe Dupri, dar... Ideea e că echipele astea tier 1 nu se mai riște, cred că cu el star player. Bun flash, asta îmi place. Dar la Astralis e mai bun. Roy's across, spotted out. NEXUS now finds Dupree, this time on B. Down goes another. Roy, the rifle gone. TMB, next victim. Too easy for Tesses. Mamă, și-a și cumpărat de toți banii și acum au 2500 la...
La runda asta, sincer. Ca o să la a doua cauri. De fapt, am o să... După intru-un cor la Fnatic sau nimeni să nu rău, de fapt, asta este gândești, da. Nu e neapărat rău. I've just received reports from Huxi. I can share the remainder of the DM that we shared. He said, Cum Fnatic e să la ascens, nu? I'll just reiterate for everybody playing at home. Da. I can tell you that I played face E greu, mă, la lași. Bine, de fapt, dacă pică vrei pe bombă de aici, nu e chiar așa greu la lași, sincer. Cine sunt în partea altă? Și Nexus să fie la ascens sau? Pot să fie, dacă fac 2 cu 3. Și am cal, nu sunt și am cal sau? Parcă Nu da. am cal sau calificat. Stai că zic acum cine e la Decider. Deci din ăla primul e Fnatic, Nine Panda și Bad Boom. That's not an angle you're ready for, is it? Bad Boom nu s-au calificat. Yeah, the gloves have cursed him. Da, deci Fnatic, Refresh, Panda și Bad 1v5 with the AWP. And he's just swallowed that flashbang. Dead to shush. Here we go, folks. It's a requirement of 3. Everyone's doing this tilted monitor thing. No one's having it straight on these days. Now, why would you? Da, uite, acum e runda aia complicată, știi? Why would you tilt it? I don't know. But to be fair, everyone who wrote tilted and they're winning. So correlation. Forțează să facă cea rapid, cred. Nu cred că joace încet cu pistoale acum, că îi bagă și te-ai țin în bază după. Nu, eu zic că e gen pentru eroi. E runda aia grea. N-ar trebui, dacă joacă agro acum, uite, se duc toți B, dar uite, încep ăștia 3B cu... Da. What is the call, Breezy? Kixon wants to end it right now. Oh my goodness me! Nikodos and Kixon, they're done. They're hungry for that 1-0. A missed shot from Nikodos could get awkward, but from behind, Nerds is there, and they're just running and gunning their way to the win. TMB 58 feet, a Mac 10, and the bomb. So he is running, but he's being chased. Hot pursuit was Testes. TMB, oh, they're coming for you. They're coming for you, and there you have it. Heroic will take ancient. Starting off their Come on, you Heroic. Sunt de bătut și prizi ăștia, dar chit așa cum sunt ei de bătut, tot mi se pare că sunt, nu știu, experimentați așa, adică în situații de astea 2 la 2, 3 la 3 o să joace bine fraierii ăștia de prizi. Mă, șansa lui Nex să facă 1-1, nu? Dacă joacă cu Monci. Nu joacă nici ăla lor? Deci, Nexus joacă cu Monte, Prizi cu OG, GamerLegion cu Pera, Guild Eagles cu Ens. Hai că poate bat românii și fac toți 1-1. Ar fi bine rău. Hai că Monte nu joacă cu Samdai. Mamă, Spirit cu Astralis. Da, e bun meciul ăla de urmărit. Stai să vedem ce au făcut ăștia Monte. Ăștia au pierdut, i-au bătut Ecstatic 13-9, adică și Nexus au avut derby cu Ecstatic, deci sunt de bătut. Dar Nexus i-au bătut pe Ecstatic. Nu, i-au bătut Ecstatic derby. Nu mă, nu, ce ai? Nu i-au bătut odată? I-au bătut 13-11, au avut derby, nu știi runda aia că ne-a costat statul la lobby, în secret. Am impresia că i-au și bătut odată. Hai să punem boosterele. Mamă, am luat minus pe toți, ești nebun, am luat un... Da, dar trebuie să avem încredere, frate, românii noștri. Cum adică nu upcoming match? Încă nu li se l-a pus meciul de-aia. Mamă, și acum ce se întâmplă oare? Ultima oară, nu cred că au început așa repede la 18-0-0. Că dăm un meci pe clan, băi. Mă va salva opening. Top 54 sunt aici la tine. Păi de la HLTV sunt pe locul 4000. Știu că e running schedule, dar nu știu cât de repede poate să-i bage acum. Bine, echipele, mai ales că echipele de la 0 nu cred că au rămas, adică cred că o se bage repede. Mă, și vedem. We shall see. Dei-o fus, mersi de follow. Vezi Team? Stai că mă uit după... Aici... După telefon. E aici un thread, Jaxy, uite. Doar primul comentariu. Mă rog, comentariu, ce scrie în thread. Stai un pic.
Ok. Ok, deci o să mai dureze chat. 20, 25, 30, că na, practic se așează acum echipele la calculator în funcție de meciuri. Își fac, cred că, warm-up-ul 15-20 de minute și începe meciul. Cam așa. Ia vezi. Mov. Ce mi-ai trimis? Un thread. Unde Cum ai? poți să-i oprești pe Spirit? Pe Discord l-am trimis. Pe grupul nostru, gen. I know what can stop the only things așa. Visa issues and sections? Da. Bun. Și acum revenim la sport mod, că e de necitit HLTV. Adevărat. Uite, direct acolo, alt text fraud. Revii mai încolo, băi, frate. Bine, băi, frate, băi. Ia bărbă și eu. Ce e asta, mă? E imnul Real Madrid, mă, Mihai, sau ce? Te pun, mergi frumos de 5 euro. Ce e asta? E imnul Real Madrid? Nu știu versurile, dar așa pare. Rămânem noi, Jaxi. Frumos, frate. Cotul 22,5 la spre dreapta, au dat cotul 90 la sub 20,5 de la sprint, nu pot să cred. Păi vezi că ăștia au fost la Katowice, nu e ca și cum nu era improbabil, că dacă începeau bine, bă, ideea e că la numărul 12 sunt riscante astea, că dacă iau ea 2 runde de pistoale, se strâng rundele imediat, știi, adică na. Depinde foarte mult de asta. Nu se văd donațiile? Nu știu de ce nu s-a văzut donația. Nu știu de ce nu s-a văzut donația, to be honest. Oh, da. A ieșit anul fix acum, aloc. Auzi ce la Beach Please ăsta, nu? N-am fost niciodată la Beach Please. Îmi place să mă uit așa acasă la anumiți artiști, dar nu... N-ascult trap-ul așa, ascult mai comerciale de asta, mai, nu știu, de fapt cred că și aia sunt comerciale și habar n-am, dar nu... It's not for me. Mai avem cutii, mă? Avem 2 cutii. Trage și pe astea pe dreapta. Și până apucăm să deschidem fracture de alea din nou. Fără Beach Please, păcat. Păi n-am fost niciodată, mă, dar nu e genul meu de muzică, adică vreau să mă duc la astea, la Antol, la Saga, uite, vreau să mergem anul ăsta la Antol. Pentru că vin CD și House Mafia și mi-mi place foarte mult, dar... Ați fost erosiv, nu? Ce mă, fiecare e cu... Corect. Sau unul de la fantazia ta are doar un român, nu poți să-l dai afară? Păi nu trebuie să-l dau afară. Nu o să câștige, o să câștige primul român din top care are 2 români, nu contează, degeaba rămâne ăla pe primul loc. Că nu trebuie să-l dau afară sau ceva, nu contează. Eu o să-i zic, bă, o să-i dau pe Discord celui care e eligibil, că am zis că regula e de 2 români. Dar probabil nu, oamenii au găsit link-ul sau nu au fost pe live, deși scrie clar. Un skin de $50. Ma! Să dau un cuțit data viitoare, dar nu mă așteptam să scrie 1000 de oameni, mă gândeam că o să fie mai puțin așa. Adevărat s-au înscris foarte mulți. Să uităm și la voice com chat. Hai că mai avem aici de deschis un pic. Și după avem timp. Mai avem ceva, dar... Da, și ca să și al doilea minut, s-au jucat doar primele meciuri, încă nu s-au postat meciurile. Trebuie să se pună meciurile, să facă extragele, să astea și după. Dacă Nexus bate pe munte, noi să sperăm să bată UG pe Prizi ca să pice Nexus cu Apex. N-ar fi bine. Hai că brișcate pe Dr. Yankee Doodle. Da, mă, nu contează dacă băiatul ăla care e pe primul loc n-are dacă n-are 2 români, nu contează, e irelevant. O să-l iau pe următorul și tot așa. Că nu e... Na, regula a fost să ai 2 români. Data viitoare poate, nu știu, putea să cer poate 4 români și atunci era și mai complicat. Skin-ul lui, regulile lui. Bă, nu pot să cumpăr, mă, ce se întâmplă? Are mod de români? Atunci ce vorbește băiatul acolo? Ce caută? Ce, mă?
9 cu 5 și 14 bucăți. De ce nu mergem să iau? Alo? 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 Nu, ce limită pe zi, n-are treabă, ești mână. Deschis de, la un băiat am scris de 400-500 de euro, ce ai? Locul nu are doar butonă? Sau dă restart? La 18 și 15 începe, adică e bine. S-a băguit Steam-ul, mă, ceva s-a întâmplat. Uite, s-a blocat Steam-ul cu totul. Sunt 2 pe locuri, 1 cu 119 puncte, 1 are român, 1 are 2. Da, mă, nu contează, v-am zis, e chill, adică dacă nu are, o să câștige cine termină, dar se mai joacă, mai sunt meciuri, adică abia a fost prima serie de meciuri, nu înseamnă că o să rămână la neapărat, adică nu vă îngrijorați. Vedem la sfârșit cine e și ăla o să câștige, na. Că nu am venit NEXUS. Bă, nu cred că au acum la 6 și un sfert, dar acum o să joace GamerLegion sau OG 100%. Iar NEXUS cred că o să joace, ei au jucat în ultima serie și n-au cum, deci cred că acum o să ne uităm la GamerLegion și următoarea serie cred că o să fie OG și NEXUS. Pentru că echipele care au jucat, ba nu, de fapt OG n-au jucat în ultima serie, ar putea să joace și ei la început, vedem. Oricum vă pun vot și votați la ce meci vreți să ne uităm, dacă pică OG și GamerLegion în același timp. Acolo la 6 NEXUS poți super bad. NEXUS joacă să afișa la pariuri. Mamă, dar aia să moară Jana, ce informații au de pică, nici n-a apărut meciul. Păi cum? A, dar de fapt nu mai contează că au jucat în ultimul meci pentru că a făcut pauză destul de mult, adică nu e... Ala, așa... E cum, că se ia Serrano, că n-au cum să joace în primul ăla. E bine atunci înseamnă că... Pana mea, sorry dacă m-am păcălit. Zuc, dacă vrei giveaway zilnic să ne la mare giveaway. Bine? De 90 cu NEXUS, e mai bine oricum față de dar o să fie underdog în toate meciurile, mă, n-ai ce să faci. O să fie underdog în toate meciurile. Nu joacă acum NEXUS. Păi, vedeți? Da, nu știu ce să zic. Poate să se repună meciul, mă. NEXUS joacă vreo să monte. Nepusă masă. Păi nu, dar având în vedere că e regula asta, cine joacă în ultima serie să nu joace în prima. Na. 1.25 are spirit cu Astralis. E greu, mă, ce ai. O să vedem, mă, că o să se afișeze repede meciurile. Joacă în al doilea meci? Da. Chat, să ne la mare giveaway, nu GW. A pus n-aveți voie să cum să ne uităm. Mâine predictions după cod trebuie să joace NEXUS Queens la best of 302. Sper să nu e, sper să pice cu pera aia, dar nu cred că poate să pice cu ei dacă ar fi să facă 0-2. Dar poate bat cu multe ăștia ca Ostendin, adică, na. Plus că, nu cred că o să, adică o să joace mai pe tupeu, mai pe alea, aia, ei bat, dar... Costin? E. Îl bag și pe Tibi? Bagă-l pe le-ai dat greu? Am văzut că e greu de scris giveaway, corect, dar mergi mai prost, asta e. Ceru voie lui Tactu să mă chem la voi acasă, ce-ai făcut? Salut. Salut. I-am cerut voie prietenului nostru să intri la el în cameră. Scos polul, scot acum, da. Gata.
chat că sunteți crazy rău să mor. E un 2023 și scrieți giveaway GVWI. Cum ai fratele copilul de la Spirit? Donk. Rege. 2,40 a fost, nu știu, 22 cu 4. Doamne, fer. Da, a fost mai bun Zivo acum, că a avut 2,80. Dar vom trăi și vom vedea mai ales. Și ăștia cu Astralis, poate totuși e mai strâns. Da, 1,25 cota Spirit. Bă, da, da, un pic mai strâns. De ce creu rău? Aha, ok. Au apărut meciurile. Păi nu, e doar Guild Eagles cu... Dar aici ar trebui să joace ori OG, ori GamerLegion acum la și un sfert. Ori OG, ori GamerLegion, că nu au cum să joace amândouă aici. Că Nexus joacă în a doua serie și una din astea două, una dintre OG și GamerLegion o să joace aici. Să vedem la ce meci ne uităm. Că uite, se joacă ori GamerLegion cu Pera, ori Rizi cu OG. Să vedem ce meci se bagă. Rizi cu apărut pe site-uri, mă. Păi nu, cred că ai pus să sta pe hârtă, e clar că începe acum. Nu joacă Nexus acum, nu? Da, nu se joace Nexus acum, Nexus joacă în a doua serie. Nu cum se joace, că au jucat în ultima serie și de-aia. Da, mă, pe stream-ul s-a pus deja Guild Eagles Queens. Nu mai spama, Cosmine, că am văzut asta, uite, e pus deja aici. Uite, pe stream-ul ăla. Da, noi o să ne uităm, uite, GamerLegion cu Pera, v-am zis. Deci, din păcate nu o să-i vedem pe OG, că o să joace în același timp cu Nexus, dar dacă se face delay cumva și așa... Dar și asta, și la asta cred că se dea delay, nu cred că începe acum. Deci Nexus o să joace, deci asta încep la 6, Nexus o joace la 17. Cam la 17, așa. Joacă ceva monte ăștia? Da, sunt locul în top 10 mondial, da, că joacă Sendin acum. La 19, pardon, la 7. Nexus vs Monte, aproximativ 19-0-0. N-are cum să fie Prizi cu OG la 18-20, că deja s-au pus Prizi cu OG, sunt în următoarea serie, sunt la 19-20. Și următorul meci care se pune acum la refresh o să fie Nexus. Următorul de la 19-0-0, care mă rog o să fie 19-20, dar depinde ca scena asta repede. Sunt puse la mă pe site-uri, nu vă mai uitați pe păi da, pentru pariuri. Sunt puse aiurea, nu vă mai uitați pe v-ați spus Serano pe chat că echipele care au jucat în ultima serie de meciuri, adică Nexus, că ei au jucat în ultima serie de meciuri, și Prizi, ei n-au cum să joace în prima serie de meciuri de la 0-1, pentru că primele meciuri toate sunt 0-1, astea de la 6 și de la 7, da? N-au cum să joace. Și atunci deja vă uitați pe site-ul că spuse că o să mute meciul. Și uitați să vedeți că bagă Nexus acum. Uite, Nexus cu Monte, care e la 7 sau poate să înceapă și la mai târziu, nu știu. Oricum, poate sunt decalate meciurile, că aș vrea să poate prindem și la Prizi și cu OG ceva. Dar o să ne uităm la Nexus aici și la GamerLegion, că joacă cu Pera. Se bată pe unguri, nu? Ok. După care hai să vedem când joacă Spirit cu ăștia, că o să-i pună și pe ăștia aici, să vedem Spirit cu Astralis, că e tare rău de tot. Zici că au șanse, OG ăștia cu Prizi ăștia? Da, sunt acum. Ce? Aia care nu sunt în țară văd alte ore sau dacă sunt... Nu, sunt din România, doar că probabil au aflat și ei match-up-urile și doar că ei nu știu de regula asta de program pe care au pus-o poate PGL-ul sau Valve sau ceva. Că n-ai cum tu joci ultimul match în prima serie și după joci pe următorul, adică îți dă pauză cum ar veni, să te pregătești măcar o oră, două, să-ți revii, să mănânci, să ceva. Bine, Nexus a avut pauză mai mare de o oră, teoretic, pentru că a fost și delay-ul acolo, deci o să aibă pauză cam 2 ore jumate Nexus. Față de cum au jucat, că ei au început să... De fapt, nu, mai mult, ce e, că ei au început să joace la 3 jumate. Și e deja 6, deci au trecut 2 ore jumate de când au jucat Nexus. Mă rog, au jucat 3 jumate, au terminat la 4 jumate, să zici, și a trecut deja o oră jumate plus meciul ăsta, deci au 2 ore jumate, cam așa pauză. Boostere, stai să punem toate meciurile și după punem boostere. Și Guild Eagles ăștia? Nu foști bănuie.
lasă-mă, Hugo, că am aici ceva. Bă, o să-l pun. Îl pun pe regalii să supraviețuiască 5 runde ori fior. A, nu. E greu 5 fior sau... Cu rigon cu ăștia. Îl pun că o să-i urpă la pistoale. Volt. Îl pun pe Volt că moare în fiecare rundă. Dar el închide niște runde așa, nu știu. Nu o să moară cu pera, ăștia, o să-i bată pe pera. Îl pun la 4 kill, mă, pe Volt, îl simt eu. Bă, dar ăștia la Guild Diggers mi se pare că au apărut, sunt direct mixer toți. Nu înțeleg ce se întâmplă. Mă, ce ai... Nu, păi, înainte. Da, au fost o echipă de acolo, n-au avut organizație, de-aia ți se par mixari. Că n-au avut organizație mult timp până să ia ăștia. Păi nu, Outsiders avea organizație, doar că era banat organizația lor de către, că aparținea de Rusia. Și în ăștia n-au avut organizație la Major și acum i-au luat Guild Eagles după, s-au numit Bad News Eagles, dar erau gen cum ar veni organizație, na, făcut așa la... Hai să fie. Stai, care era organizația Outsiders? O știi Virtus.ro. Și Virtus.ro a fost vândut în Azerbaijan și, na. Soare bătănă. Domnul cu Astralis se ia 20 de fraguri. Parcă... top of the scoreboard mai bine, mai sigur. Mai sigur și pun la Spirit că face 20 pe altă hartă, mai așa că poate îi tragă aia, cine știe. Poate. Nu, chat, Nexus joacă la 7, iar acum ne uităm la GamerLegion cu Pera, aici, o să ne uităm. Din ce țară sunt Pera? Din Ungaria. Pera eSports. Ai văzut urmă pentru meciul lui Dong de pe Reddit? Ești nu are vreun noroc ăsta super special, se joacă așa, una câte alta. Zi-vă ăla că nu se joacă respawn, de exemplu. Deci nu e, urma apoi e chestia așa, din nou, nu e 100% face asta. Atât de diferiți ca oameni încât urma apoi e chestie care ține strict de tine, dacă poți bagi două flătări să fii rege. De ce nu intră lumea la Nexus, adică nu intră lumea la Nexus. Coco stârc. Lasă-mă cu o cătă. Anexul au mai văzut pe monte ăștia odată. Așteptai să fie 15-20.000 de oameni, au fost 8.000 și ceva, dar de unde 15-20.000 de oameni? 20.000 de oameni au fost la finală la Major, ce ai? De unde? Poate la Best of 3 dacă ar fi, dar sunt niște sume nerealiste. Adică erau la finale la... Mi se pare au fost 12.000 la final la Rel în pandemie, adică să fie acum 9.000 într-o zi de 19 februarie la ora 4 după masă, eu zic că nu e rău. Stai să vedem că dacă joacă la 7 acum, eu zic că ar putea să fie poate și un pic mai mult, să vedem. Vine lumea de la sală, mai asta. Da, nu știu de unde scos voi asta, așteptările astea de 15-20.000. Eu puteam să garantez că să fie peste 7.000 de exemplu de oameni, că na. Dar mai mult m-aș fi băgat mâna în foc. Păi nu realizați că 15-20.000 înseamnă 4 stadioane pline ca la Dinamo aseară. Păi, frate, păi. 15-20.000 nu o să aibă și FCSB de seară. Băi, frate, probabil. Probabil, nu ce ai. E luni totuși. Game server s-ar târzi? Stai, nevermind. Unde? Unde băieții se dau cu ruși, da. Uitați.
Da, deci Monte a mai fost învinsă de echipa, superioară românescă. Monte? Unde? În 2022. Mă, când azi era alt Monte. Într-un Thunderpick. We are parting ways with our coach DGL as well as our analyst Thomas Haste. Furthermore, we are moving config as attack again, Hedrick to the bench. Da, mă, expected, man. Se rămân doar Rez și Alex. Că Alex l-au dat bani, că l-au luat de la Movistar. Cei gâlâși. Probabil e bun. Dar probabil erau jale coach-ul și cu analistul și și jucătoria erau. Adică config ăla era hit or miss. Și cam ciocan, așa, nu prea făcea chestii prea smart. As attack, poate nu e neapărat prime. Și Hedrick ăla chiar a fost gugaș rău. Bine, asta dacă au de la performance coach bun și au evaluat bine cine a greșit acolo în echipă sau care treabă. La FCSB cu au fost 6.000. Urâte astea, frate. A făcut hate la Dinamo care a jucat cu oțelul echipă de neprivite, ești nebun, dar o picioare. Bă, care 6.000, mă, ce ai? Nu a fost 6.000, a fost mai mulți. 6.000 sunt la mine în casă acum. 6.000 am eu aici, lângă mine. Ne uităm la tine. 6.000 de pesos. Stai să pun pe story, chat. Să pun pe story să știe lumea de Nexus versus Monte 19-0-0. Pare mai puțin de 6.000. Mai puțin de 6.000 a fost, a? Cred, nu știu, nu găsesc acum, dar așa pare. Chat, mă anunțați când începe la GamerLegion cu era bine? Ca să luăm pentru egalii la NIP. Ar fi bine să scape un pic de la OG de acolo, mi se pare că nu vor băieți să investească și e greu, ești nebun. De pronosticuri care... Deci se beară 6.000 amicale, n-auzi mă că au fost 6.053 cu UTA. Auzi, 6.053. Ce m-a speriat, mi-a sărit inima din piept. Și la Dinamo era sold out ieri pe zi, nu mai speriți. A fost bine. Dar oricum eu nu înțeleg, adică real, bă, niciun fel de hate, repet, niciun fel de hate, absolut niciun fel de hate. De ce nu vin mai mulți oameni la FCSB cu UTA? În condiții în care... Și ce mă, Dinamo n-a jucat de atâtea ori luni? Păi, ce? Era free, nu știu, abar n-am. Băi, uite, de exemplu, cu Faro a fost primul. Scuze, de ce nu schimbi și tu live-ul pe joc să vedem și noi? Scuze, frate. Cu Faro a fost super multă lume la meci, a fost tot luni. A fost plin, tot tinelul 1 a fost plin de la tribuna a doua, toți VIP-ul a fost plin, toată perioada plină. Asta nu înțeleg. Nu știu, UTA, Arad, UTA, dar gen, Care adică e locul întâi, mă aștept, trebuie să vii 20.000, 30.000, echipa locul întâi, trebuie să fie acolo, gen, la modul... Fără să verificați, care credeți că este meciul cu cel mai mare attendance din istoria României? Ligii 1, hai ca să fim mai specifici. Steaua Rapid, cred. Un Steaua Rapid pe arena. Hai să aruncăm și un an. Hai să aruncăm și un an. 2012, cred. Bun. Putem să-l invocăm și pe Victor Pisurga al nostru aici să ne spună? Pentru care se întoarce mai târziu. Că e la baie. Da, cred că chiar 2012 a fost, când a dat Borceanu gol. La cât ceva că NEXUS scrie pe ecran, am pus și pe story. Ne luau pe engleză, dar cine ești mă tu cu attendance asta? Eu nu știu cum se zice la attendance în română, exact la asta mă gândesc acum. Lol, uite cu cine joacă, cu Maxter Silent și Blue Phoenix joacă la Showdown, Blue Phoenix. Doamne, să fie. Nu vedeam mă că se mișca textul, ești nebun. Nu vedeam textul, că spama lumea pe chat. Hai bă, o să mergem pe o victorie mouse. Cu ecstatic. Ia ți-ai făcut mouse-ul ăla. E best of 1. Și pe un meci strâns la Prizi cu OG. Și pe o victorie grea a lui Guild Eagles cu ENS. Nu știu ce zic, ar se bate ENS. N-am luat victorie, am luat meci strâns. Mergi. Ar trebui să fie strâns.
Dar cum au intrat ea 100.000 de oameni în 85 să moară Jeana? Se dau pe scări, așa de vechi? Cum aveau ăia toți bilete QR și nebun pe vremea aia? Eu mi-aduc aminte la România-Slovenia în 2001, când era Hagi antrenor, era meciul de baraj. Că am fost la meci, ploua torențial, mâncați, și era un frig teribil, deci stăteau oamenii, se înghesuiau pe scări, nu mai aveai un loc unde să stai, mi-aduceau ceaiuri. Era frig și mă ploua și mi-aduceau ceaiuri. Frumos, băi. Suporterii. În 85 stătea în picioare până a fost tragedia cu Liverpool? Nu știam. Da, contul ăsta așa n-are un chef. Zi-l pe ăla, dar TV cum a mers în 2000 la meci, are 50 de ani. N-am că e 94, ești nebun. Avea 6 ani, nu? 7 ani, da. Care a fost primul meci cu tine din Liga 1 la care ai mers? Steaua Dinamo, și face mare. Mă, bine pentru primul meci. Am pierdut o pungă de chipsuri. Mă ținea tata în cârcă și mi-a luat o pungă de chipsuri și mi-a zis să o bag sub geacă. Ca la film, alea vechi de la film. Logic. Și aveam sub geacă și cumva, nu știu, când am intrat pe acolo, de m-a dat el jos, m-a ridicat, mi-a căzut punga aia de chipsuri din geacă și am ajuns pe stadion, nu mai aveam punga de chipsuri, mamă, ce rău mi-a părut. Nu mai știu ce rezultat a fost, nu mai știu. Primul meu meci pe care l-am văzut pe stadion a fost la Galați. Dacă poți să crezi. Oțelul Steaua, 0-5. Păi da, mă, că te ești din Brăila. Da, nu știu de ce am fost. Nu știu. Știu de ce, aveam un turne de tenis. La Galați. Da, mă, am rămas cu traumă, ce ai, ești nebun. La punga de chipsuri. Bă, nu era așa, mă, pe vremea aia când pierdeai ceva, era important, ce ai, o pungă de chipsuri astea, păi l-am alergat toată pe unul cu tata pe tot cartierul pentru o ciocolată, ce ai, l-am căutat pe la tot cartierul, nici măcar nu glumesc, pentru o primul ăla cu frișcă, la 18.000 cât costa, adică 1,80 €, o traducere mai nouă, modernistă. Am căutat în toate scările alea pe acolo, aici, mă, că mi-a furat ciocolată. Da, am văzut minus 3 jucători de la NIB și se joacă cu niște băieți de ăștia la Blast. Nu poți să crezi, mi-au demolat organizația? Da. Bine, ăștia sunt temporari acum pe care i-a adus. I-au păstrat doar pe Rez și pe Alex. Bă, da, ora 19 estimat, dar stai că nu m-am uitat pe ce stream să vedem. Pe stream-ul B joacă. Deci joacă după GamerLegion cu Pera, care ar trebui să fie rapid. Uitați-vă pe grupul de WhatsApp ca să vă faceți seara mai frumos. Dar e vrăjeală, mă, acum văd. Ăsta cu Pera cu ăștia au pauză mai mare, ești nebun, Pera cu ăștia, nu începe la și 20 acum. 13 minute înseamnă că începe la și 25. Cam cât costă un PC pe piese care duce în jur de 200 procesori pe dai, nu știu. Poți să iei SH. Dacă vrei doar 200 de FPS, nu merită să iei un PC nou care să ducă doar 200 de FPS. Poți să iei un SH care să ducă mai mult în bugetul ăla. Era bunul prima scumpă pentru vremea aia? Da, nu era. Am pus boostere, da. Deci nu ai participat la Cupa Prieteniei, că nu m-a invitat nimeni. Adică am participat în singurul sezon în care m-au invitat, am câștigat și gata, nu mai ce să mai demonstrez, e clar că am luat trofeu, gata, mai cheamă o dată așa, doar dacă... Dar nu e că nu mai particip din respect pentru Andu, dacă Andu s-a retras. Corect. A rămas ca așa... Așa a rămas, ești bun. Cum mă, tu pui 3060 ca să ai doar 200 de FPS-uri, păi... Poți să scoți, ești nebun și cu 16.000, 1660 Ti ăla poți să scoți 400 de FPS-uri, ce ai? Termină-te cu 3060 dacă ai deja super placă. Liviu are mai multe participări la Cupa Prieteniei, nu știu, dacă le-a prins pe alea pe vechi, eu știu. I don't know.
Eu am 2080 Ti cu 10400 F, îmi scad și la 100. Aia este tare proastă, mă, că și 10400 nu e cel mai parnai procesor, n-ar trebui să ai niciodată, mai ales cu 2080 Ti, dar... Deci care e primul la care ne uităm? Nice, nu l-ai setat bine. Bă, ăștia de aveți puține FPS-uri, nici n-aveți procesorul setat pe frecvență mare și de astea, că n-aveți cum să aveți cum... Ai 2080 și 100 de FPS-uri, două trecu de 10400 nu e cel mai parnai procesor, nu e cel mai bun, e entry level, dar... 10400 cu ce? Cu 2080 Ti. Trebuie să ai mă FPS-uri cât de cât. Dar ți mai framează jocul, cum facea mie înainte să da, dar totul asta nu e setat, n-are high performance cu el, n-are setat să meargă nu e optimizat cum trebuie, nu e setat cum trebuie. Merge, mă. Deci care e primul meci la care ne uităm? GamerLegion cu Pera. E bună. Pera eSports. Pera Ungaria. Căști in-ear wireless, nu știu. In-ear wireless. M-am gândit și eu la in-ear wireless pentru așa, dar la mine n-aș putea să merg pe in-ear wireless, că dacă am două PC-uri n-ați mai auzit voi ce audio. Doar cu astea, că am stick-ul ăla, doar așa pot să le folosesc, deci da. Bă, mi-ar plăcea ca la meciul ăsta lui Nexus de azi, următorul, să aibă un început bun. Cred că dacă ar fi avut un început bun chiar și azi cu Astralis, cred că ar fi fost mult mai strâns. Da. Adică măcar... Da, să înceapă bine ca să aibă moral cumva, să nu vină din spate, știi? Da, contează mult pistoalele, trebuie să aibă runde bune de pistoale. I-au ținut bine și acum, că dacă l-omorau pe BMF ăla era bine rău, dar... Parcă n-au fost full focus, nu știu. Centralizați, că nici Dumnezeu nu știe câte FPS-uri face fiecare configurație pe care... Deci eu sunt asta acum, că Dumnezeu stă așa și se gândește, oare procesorul la așa câte... N-are nimeni cum să știe gen ce configurație are, pentru că aceeași configurație poți să scoți mai multe rezultate în funcție de cât de bine setezi sau nu. Hai să intrăm în discuția de procesorul ăla cu placa aia cu dalea, că e o discuție interminabilă, n-are nimeni cum să știe chestia asta aici. Bun, căutați pe net, vedeți teste, căutați să vă faceți setări. Trebuie să setați cât mai bine ca să meargă cât mai bine și pe care vedeți, da. Nu mă, nu, in-ear wireless kinda useless, adică pentru ce? Nu prea te deranjează cablul ăla, nu știu, pana mea. Adică... Pentru niște căști care sunt făcute să le folosești doar când te joci. De ce nu folosești căști de la telefonul pe care le ai? Nu știu, că poți să le conectezi prin Bluetooth, nu la calculator teoretic. N-ar trebui să meargă, nu? Ba, da. Păi, da. Cred că ar trebui să meargă, nu știu, habar n-am, nu mă pricep. N-am încercat personal, adică... Se întâmplă cu Dinamo că am transformat Real Madrid 2007. Da, mă, ce ai 2 meciuri și gata. Se poate, mă, și ceva Real Madrid. Albroșii. Salut. Salut. Oricum, o demonstrație de forță. Bă, mi-a plăcut rău, agresiv, așa, mi-a plăcut, chiar mi-a plăcut, jur. Frumos, așa ca frumos. Da, bă, dar ce mă, că ăștia de i-au adus acum, chiar le dau salarii ca lumea, ce ai? Păi da. 10.000, 15.000 de astea, adică... Bine, ești nebun, ce ai pentru Liga 1? Normal că bine, e foarte bine. Dar inclusiv... Nu știu, zicea Panduro ăla că e un, nu știu cine are și 20.000 salarii. Inclusiv calitate, dar agresiv. Nahore, regele. De te știi cu el, cum îl cheamă. Vorceanu? Bă, intra bine, jur. Regele. Chiar mi-a plăcut. Eu mă așteptam să-l bage pe el în locul lui Amzer, de sincer. Dar cred că era obosit cu meciul cu Faro sau nu știu ce l-a băgat din prima. Pare că Amzer e mai decisiv așa, nu știu. Eu am prins discuții despre Amzer doar niște hate-uri de-astea pe care le făcea Pandi. Niște hate-uri, zicea că nu știi ce caută pe teren de fotbal. Îi zicea Pandi de-astea. Urât, frate, un jucător under, nu vorbește așa de el.
Uite, mă, băiatul ăla a învățat cântece de peluză. Bă, bravo, Chiar mai era bă, acolo frate. full supporter. Bă, da, și nu înțeleg eu acum. De fapt nu, azi avem să că e marți, azi, da, e luni. Nu joacă Barça astăzi. Dar fii, apropo de asta cu cântece de peluză, jur că nu inventez. M-am dus cu Mihai și încă un băiat la meci, o dată la Dinamo Steaua, pe Naționala Arena, și am avut biletul la VIP. Și stăteam, era fiind Dinamo Steaua, erau, cei mai mulți erau dinamoviști. Bă, și tot vorbeam noi de meci așa, nu știu ce, bla bla bla, bă, și s-au prins doi băieți mari, se uitau cam ciudat la mine vorbind așa. Și eu, știind cântece de PCH și astea, că îmi rămân în cap, începeam să fredonez, mâncați aici. Bă, și l-am auzit pe unul, jur pe viața mea, l-am auzit pe unul cum a zis, nu mă, e de-al nostru. Îți dai seama cum m-a salvat pe mine urechea mea muzicală de probabil 2 capace scurte. Am zăriste pentru regula Under 21. Păi și Bordușanu e la fel, cred. Cred că și Bordușanu e Under 21. Da, mă, ce ai? Eu nu am avut noroc, eu cum am auzit la FSB acolo, dacă am mers cu invitații și am stat la VIP, nu s-a luat lumea de mine, dar a venit una bună la un moment dat, era nu știu ce meci și... Da. Jaxi! De ce nu le zici la voi? Nu erai cu tine, mă, că am văzut ăla cu tine și Gianni Chiriță. Țipat tare. Țipat, s-a uitat toată lumea la mine, am zis, ok. Și cum am simțit? Oh. Te pup X, Y, Z. Dar de ce nu mai apară donații pe Mousepad după asta? Băgui scena asta, să mor nu mai înțeleg nimic. Young Ninjas, let's go. Bravo, adevărat, Vali. Mă, că văd că începe în 5 minute pe stream și după ce începe pe stream se dă drumul repede la meci. Deci Nexus depinde, partea să înceapă la 7, dar trebuie să termină repede pe meciul ăsta. De fapt, nu știu ce zic, trebuie să fie ca în stomp. Vedem. Doar să nu se interpună cu meciul FCSB, asta îmi doresc. Frate, că meci în campionat de manual pentru FCSB. Chiar de manual. Mai bine ne uităm la Concordia cu Young Boys Berna. Cu Atletico Bilbao. Două, mersi. De fapt nu, ăștia mai mult Young Boys, dar ăștia Astralis erau Atletico Bilbao. Ia mi s-a făcut din nou foame. Bă, și mie că ai zis acum, na. Deci dacă și turneul ăsta, băiatul ăsta Donk e overperformer, păi e confirmed. Are un match, mă, frate, au băt 13-0, mai lasă. Da, au 13-0 că au omorât 4 la pistoale și 3 la a doua rundă. Avea 7-0 la a doua rundă. Oricum e clar, are ceva ce, nu știu. Da, e o inconștiență. Da, are un grad puternic de... Bă, frate, ideea este că conștiință. am pus sensibilitatea lui și sunt jocael aproape, adică... E zeu, nu? Da. E mai mică sau mai mare? Eu aveam 2.30 și el are 2.50. Deci nu e mare diferență, e așa. La 800 sau la 400? 2.50 la 400 sau 1.25 la 800, frate. Dacă se confirmă zborurile, nu o să vină țiriacul Chescu, mă, că n-au să facă nimic colțile în care... Erau tribuneri. Erau, dar degeaba că vii acum că n-ai stadion, ce faci? Că nu poți să faci un proiect de ăsta ca lumea, știi? Păi poate faci stadionul antemergător discuției, că... Bă, nu se știe, mi-aș dori. Deci mi-apare pe TikTok în ultimele... Mi-a apărut de 5 ori pe TikTok în ultimele zile clipul ăla, când după Steaua Dinamo, când iese Borcea cu Nețoiu, cu ăsta de a murit, nu mai știu cum îl cheamă. Turcu. Mă rog. Cu Turcu, cu Capatos de la meci și de zice interviu. M-am stricat concediile când vă așteptați mai puțin. Tare rău. Da, mă, în perioada aia. Bine, oricum manevre full în perioada aia, dar... Clar, mă, tare rău. Scuze, am rămas un pic în trecut. Cât ai zis la... Cât ai zis că ar trebui să fie la 800? 1.25, frate.
E un joc cu 1.273. Ei, ești donk direct. Deci de-aia trag așa bine eu. Aici Gigi n-are stadion și investește, dar el joacă până seara na și vinde jucători, adică în condițiile în care e în insolvență, ce speranțe să ai să vinzi jucători, că nu vinde ultimul loc în Liga 1, mă rog, penultimul acum. Trebuie să fie acolo, uite că și Rapidul, cu o investiție corectă, cu niște marketing, cu suporteri, cu dalea, ce să mai vindă jucători să fie ok. Știi că încă e pe minus parcă la transferul, la bugetul, că auzi că au bugetul separat de transferul față de așa, dar e bine, adică. Tenis politic ăla, nu știu dacă mai stă. Bă, mi se pare peste nivelul de... Mi se pare jucători buni. E bun, e bun. A dat multe goluri mișto sezonul ăsta, da. Și preluare am văzut și dribbling-uri, biciclete pe lângă ea, pe acolo, nu știu, mi-a plăcut preluări super frumoase. Pare așa că e din l-au vândut pe Ghezali, pe 50.000 în Grecia, bine rău. Bă, dar ce business faci tu, Dinamo, să-l vinzi pe Edin Oere în acum nu știu câți ani să-l iei înapoi, varianta mai tânără. Extraordinar. Vezi că Nahore are 25 de meciuri în Liga. S-a văzut cum să te cheme Edin Nahore și să-l ai pe Edin Noere? Mi se pare incredibil. Deci că a vândut, că de la mână n-a mai vândut nimic. Hai mă, că am mai dat, ești nebun, ce ai? Mai plecat jucători de la FCSB. Și oricum, și dacă e să iei doar Man, crezi că a cumpărat pe cale vreodată de toți banii de pe Man? Nu. Mai are vreun meci astăzi sau rămurul ăsta? Da, frate, scrie pe ecran. Tot mersi frumos de donații, scrie pe ecran. Contul ăsta a fost țeapă. A mort. Ce mă, e jale? A fost jale hedrică la mereu. A aruncat că e jale, probabil nu știe nimic. L-au ținut un an, l-au încercat să așa, a văzut că nu se leagă nimic de el și l-au aruncat. Dacă juca bine și înțelegea. Contează mult să ai un sniper care să știe jocul, să aibă games, să facă rotații sau ceva. Probabil nu făcea nimic ăla. Și eu m-am uitat pe el, mi se părea că era așa un pic ori crispat, ori nu știu care e faza. Poate să și mai revină, dar n-a demonstrat, adică Monesi avea pic, clar că l-au luat G2, chit că nu juca și juca mai sus Monesi față de nipă ăștia, adică G2 au fost mai mai un tier mai așa să zic, mai stier. Dar cred că mai avea meciuri Monesi și așa, măcar demonstra acolo, trăgea alea. Cred că ăsta a fost... Ce-ai? Păi nu, au schimbat banii că n-a fost nimic, adică... Bă, mai au două cutii de-astea, fracture și... Asta este contul acesta. Să ne uităm și la al doilea meciuri. Dar nu uităm la toate meciurile astea, sunt chat. Deci ne uităm acum la GamerLegion cu Pera, joacă Volt versus Unguri. După care avem Nexus versus Monte și după care o să avem ori Vitality, ori Spirit. Dar n-am văzut exact cum s-a pus meciul. Stai că mă uit acum și vă zic imediat la ce meciul vă uit. Meciul, a început meciul. Today, a lot of one-sided games, nothing too exciting. Leaping off the page, it's a schedule for you for the remainder of this beast stream. We're kicking things off with GamerLegion, taking on the Hungarians of Pera. Monty without Sandai Young, and there's will take on Nexus. And winners game from Mouse, Ecstatic, then Vitality versus Heroic. I guess that's the game of the day. Chiar, dar cine uităm aici? Cloud9 cu Apex sau Mouse Ecstatic? Yeah, at least on paper it should be. I mean, it was kind of cool to see. De ce ai pus pe la pariuri, a? Ce mă, eu? That looked like it was going to be. It looked like they were done for, right? It really did. Și nici n-am cont. Aici ne uităm la Spirit cu Astralis, hai, nu ne uităm la... Adică, dacă se decalează, prindem și un pic de Vitality cu Heroic. Uite mă chat-ul ăsta nenorocit. Bă, pun vot atunci și vedem că oricum s-ar putea să fie decalate meciurile, depinde de cum se întâmplă treaba, știi? Adevărat, mă, că oricum mai durează până atunci, poate se... Trebuie să înceapă meciul, mă, că ăștia sunt comentatorii cum ar veni. Când bagă comentatorii, aproape să înceapă meciul. Acorn, let's go through the GamerLegion boys. Your favorite sniper, I would say, Anders. What do you reckon? My man, yeah, I'm a huge fan of Acorn. It's been for a long time. He's very exciting.
Ne văd ca să ne există dubii. Da, mă, Da, mă pun văd atunci când se ajunge mai acolo. Stai să vedem, că dacă se decalează nici nu mai are sens că... Dacă se decalează meciurile nici nu mai are sens că ne uităm direct la celelalte. Ne uităm direct la Vitality cu ăia sau... La Vitality cu Heroic sau la Spirit cu asta. Adică Spirit cu Astralis oricum o să ne uităm, că e... Să must. Mamă, e... Și cum era Snax aici, uitați-vă, era full, abia trezit, ești bun. Uitați-vă ce față dă. Da, că aveai live la Counter. Ah, ok. Da, așa că prima perioadă, dar... Nu, ce vrei. E clar că și l-avea o problemă. Ce? Clipul cu Liviu sau de ce se vorbea pe chat că... TikTok pus clipul deja. Nu pot să cred. Da. Sper că ai pus descrierea care trebuie. Are deja 11.000 cei într-o oră. E bun. From Russia, I believe DJO is the open. Oh, nice, nice. Correct me if I'm wrong. I haven't watched a ton of these guys. Some would say they're somewhat of an online team. You know, like they want to prove themselves. Uite, scrisă, are un băiat deja 29 de like-uri. Am crezut că au scos ăștia John Wick 5. At the RMR, they played Anubis, and I guess understandably so, they did lose at 1:30. Mamă, niște comentarii. Wow. Bună rău, unele ce ai. Bună rău. Te poți stai aici, mă? Mamă, uite cât de tânăr pare să și abia mai are păr în cap aici, mă, sau e de la lumină, nu-mi dau seama. L-au copleșit vocile pe Wolverine. Aia a râs rău la aia când asta. La aia am râs rău. De ce nu stai cu copilul vecinilor? Copilul vecinilor. So people, I think that drew a bunch of headlines, but as far as I can understand, they've been around in the tier 2 scene for quite a long time. You know, just always on the cusp of making it through. So that, you know, they're not completely newcomers to Counter-Strike in that sense. I expect that it's going to be an interesting game. Like I think lejer, ar trebui să fie lejer, sincer, meci. There's a bit more pressure on them in that sense. I'm sure Para are going to be coming into this thinking, all right, let's play the game that we want to play. It was a bit of a shocking start for them. Obviously not what they were expecting. And there's so much on the line when you're already down 1-0 here, right? Like you gotta. Fie un miraj, oare? Românește? Make sure you don't go 2. It's just such a miserable position to be in. Yeah, absolutely. Wow, miraj. 0-2 on day one doesn't instill you of confidence. We saw a lot of heartbreak last week. This is a brand new group. If you're not aware, if you're just joining us and thinking it's a continuation of last week, that was Group A, 16 teams. Group B, still European. 16 teams as well. Then we have the Asian and Americas next week. It's a lot of Counter-Strike here in Bucharest. Cred că Nuke. Sau Vertigo, depinde ce aleg ăștia. Nuke, ok. Mamă, deci a pierdut pe Nuke 13-2 și acum joacă tot Nuke. Chiar după meciul ăsta joacă Nexus, mă rog, nu cred că e pe stream-ul ăsta, dacă stau să mă gândesc, nu? Sau? Ba, da, după meciul ăsta joacă Nexus, că e pe stream-ul ăsta. Mă 2 secunde până la baie, bro. Okay, they gave Astralis a good run. Du-te, mă, liniștit și ai. Any other things leaping off the page? Not really, but still, it's going to be Nuke. I hope you enjoy it. Să citiți și voi chat-ul, chat. Să citiți și voi chat-ul. Că nu pot să vorbesc, că are cache wireless și mă aude. Citiți și voi chat. Their shift this morning, right? Every game was like 13-1, 13-3, and then all the technical issues come from. Mamă, la mă aude și pe WC-ul mâncava și gura ăsta, nu pot să vorbesc nimic de el. Citiți chat-ul. Hungarian core, Anders. Have you ever been part of the Hungarian CS before? We used to play a lot of Hungarian teams in Source, but they didn't really have massive success in CS:GO. Well, so I guess my connection to some of this am plecat Brăileanu. L-a lăsat pe scaun? Zi, mă. TibiCretu pe Instagram, guys, TibiCretu pe Instagram și Andu 98 pentru na. Să și un comentariu scris la TikTok-ul Jax. Mihai. S-a spărat, nu se spală pe mâini băiatul ăsta, nu se spală pe mâini că știi că îmi fac promovare și vrea să intervină. Alo. Să dau mut lui Liviu? De ce, mă? Si, mă. Ce joacă prins la... Și live în același timp. Jaxi nu e aici, e stream-ul nostru, nu? Da, e stream-ul nostru, da. Nu să scriu pe chat și eu. Nu să știe ce am făcut noi pe stream-ul lui. Nu să știe.
over there. Taking a timeout. Doamne, bă băiatule, bă ce bilet am făcut. TibiCretu, da, TibiCretu pe... Salut, salut. Salut, puțin. Da, mă, și cum ziceam, să... Mi se pare că au jucat foarte bine runda asta, băieții de la PGL, dar în același timp, nu știu dacă e neapărat cea mai bună decizie pe care au luat-o, să le ia pe prins. Da, mă, da. Extended de RMR. Se schimbă, mă, se mai schimbă astea, line-up-urile, știi? Bună, rălas. Ce-a scris Cuci? Primul Wolverine și Dr. Plutoniu. Fetițele Powerpuff. Haide, băi, GamerLegion. Molotov out of position as Isaac gives him a bit of open runway to try and get that bomb down towards upper. Oh my god, but it's the Glock. Haide, băi, Volca, așa a plecat și Mihai. MSN will be able to pick it up. A flash to try and get in, and look at them jumping down like lemmings into the A bomb side. They go, but it's the T side that comes out on top in spite of some great kills. My god, that happens so quickly. Foarte rapidă. I think 9 people died in the span of 3 seconds to try and retake that bomb side. So good stuff for PR early on. They'll enjoy that. România, Volvo? Nu, Nikkei. Nothing too flashy. Smoke down towards main. Molotov in the hut. Good flash over the top. Dar crezi că le-a crezut pe snacks pe copii ăștia și ce, bă? E mai adică când în când, bă. N-aș ca next al doilea meci, joacă după meciul ăsta. Fix pe stream-ul ăsta aici, consideră meciul ăsta începe Nexus, mă rog. O pauză de 10 ani. Simul de follow, băieți. Nu știu, cred că le-a zis cineva. They spotted him. They're just immediately saying, Da. fight the scout up here. That's friendly. Is that friendly? No, he was doing it through the lobby wall then. Actually just completely smashed him in the head with it. Cred poate să verificăm cât mai e până la giveaway. De curiozitate. Nu mai știu cum l-am pus. We'll see Para navigating their way towards main entrance. Good flash to avert the crosshair of Snacks. As MP9 will have to do a load of work here towards the hut. Not quite enough damage inflicted, and it looks to be a clean sweep. It is forced by. Așa au postat GamerLegion oarecare core. Păi dacă nu știu stau corul, nu... N-aveau slot. N-aveau slot, da. 3-0 for Para, considering we've got a full eco coming up next. Yeah, but you know, it's a good mix in that round, I would say, for the T side of trying to figure out like what's going on, avoiding the scout for at least for the start of it, and when they finally make the choice, they GamerLegion și Nexus nu știa să întâlnească la 0 de știi? Știți cum mi se pare... Snacks la micul dejun a băgat 2 donci. 2 donci. Știți cum mi se pare mie personal Snacks aici la GamerLegion? Mi se pare ca și cum semințe s-ar fi dus să joace cu Joder în jos, și cade. Un pic, da. O oră și minut, mare a... A băgat un covridong. Bă, nu se poate. Distraction. Camion towards outside. The big apple and Snacks is hungry. Over the top. Check that boost spot. It's clear. Make sure you check the back boxes as well. It's clear. Let's see that Anders. Going through all of it. Yeah, it is good. Can be overlooked. Snacks e personajul ăla care pare înalt desen. Just takes one little mistake like that. Someone hiding in the wrong corner at the wrong time. Luăm de prieten pe băiatul. S-a făcut două glume bune la rând. There's a lot of pressure on, obviously, playing at the RMR. Qualifying for the RMR in itself is really difficult these days. So, respect și mai ales când dau, băi. In Romania, definitely, I guarantee you, the nerves are going to be felt for... E prea tare Discord-ul și mie mi se pare că chiar ok, adică înainte stăteam pe Teams și îmi dai live. E chiar ok. Bravo, bravo, frumos. They're taking good time, like they're really checking everything, and I can appreciate being methodical. Yeah, making sure they don't give anything away. It's all about the bravo ție, Vlăduț, să mă sun că ne-am să deschizi. Mamă, am crezut că pleacă direct când e să mă... recovered. Not long for this world. Aaron will have to hit. Pretty special. Haide, bă, începe meciul la 3-0, n-are nimic. Just looking for one exit. Is there anything he can do? I doubt it. Oh, there you go. Okay, I take it right back. Yes. Pretty costly. Știi unde n-am mai mâncat de mult costine de când, nu știu, de la băieții care se duc repede să iei comand. Cum îi cheamă? Din contro. Da, din contro. Din contro.
un orez de la turcesc. Chiar azi am servit. Trebuie să stau, uite, să mănânc, e greu să mănânc de-astea cu tacouri. Oricum șansele să zic o mâncare pe care tu să nu zici chiar azi am servit sunt foarte mici. Da, pe astea dacă s-a acuzat de coduri. Hai să vedem că au început bine. Au luat bine anti-eco la 5 în viață, sincer. Da, și ăștia, mi se pare că și-au luat fight-uri proaste GamerLegion, nu știu. Cred că au uitat un pic, am relaxați. Ce mă flătus, mă? Jumătate de chat să nu știu ce înseamnă codurizarea. And Snacks gets absolutely obliterated in the first encounter. We'll talk about NIP later, Anders. This one's starting to heat up. It's a 4-4. Oh, did he get that 180? That's such a long range. O forțez cu 5 deja. I was not expecting it. I thought he was going to maybe jump down and just try and surprise somebody at the hut, which probably was the plan, to be fair, but he got interrupted and still found a way to deal with it. He's made his way down. He's going to get the kill on ice. Really opens up. Look at the great position. Oya coming in, trying to see if he could fire. Bravo, băiat. Acor has shown up. Okay. Danish sniper landing that shot. Now it's just Aaron left. Aaron. Stupid meme. I'm sorry. Not really much he can do. This is looking fantastic for Para. Doar nu s-au înșcat în echipă la Chiomet. Somewhat of an advantage, but a collateral shot is nailed by Acor towards the ramp, and indeed will close things out as well. 3 kills for him. Makes his mark here on Nuke, and it's a very impressive one. So 3 players surviving as well for GamerLegion. The big apple in Snacks is hungry. For a bit of a buy at least on the Para side, we'll see whether they can muster together a full array of AKs. This is the moment you think, okay, well, the chances round could fall apart for GamerLegion, but here goes a collab. Ridiculous. I don't know, where was the second player? Were they lined up? He must be behind the box, I guess. Also behind the box somehow? Yeah, super weird. I guess we'll get that from another angle, maybe. Either way, ce mănânci tu, Costine meu, și o să mă anunți. Is okay, like we said, the AKs are out. MSN will have himself a Khalil, focusing on that utility as they set up more smokes towards outside here. Got a AWP in the hands of DGL as well. Really taking the time to see if they could discover anyone over that smoke. I kind of like that. Playing it a bit aggressively. He's so ready if anyone's going to be peeking there. Scope now, you can see him in the update. I like it. But it's actually Acor. Sniper on the other side, taking down Hoya. So I think Hoya is one of the players to watch for this team in terms of frag output. So quite curious to see when they can put him into plays. Quite start for him at the moment, but it's very early days here. Acor sneaking around. I think this is one of the things they couldn't communicate it in time, and he's going to make it around the corner. Oh, leg shots are coming out. They're taking so much damage. This is exactly why Acor is a fun player to watch. He's not a very frightened player. He's just going to always look for that one more fight. Kios was going to say, I think he got 4x3 then, but he just about spots it. Știi ce a zis Isaac pe Teamspeak acum, nu? Hai că e Dalek, tu zrat. Păi că nu eram atent, că încercam să ascult, să văd de ce tu zic ăștia, că mă aud așa rău. Dar chiar nu mi se pare că se aude un pic eco, dar nu așa rău. Se aude un pic eco? Noi ne auzim zis că suntem la Joe Rogan și tu ești... Mă, că îmi pun în cap cu ăla de la KFC. Știi că trebuie doar să duci microfonul aproape de gură, atât. N-ai idee cât de aproape e. Și bagă Blue Voice atunci. Nu cred că e că nici n-ai G-Hub-ul deschis. O să vedem. O să fac niște setări rău de tot. Nu mai vorbesc până să mă aud mai bine. Adică se aude un pic eco cum e Liviu un pic gras. Okay, they are just directly lined up. It was just a weird angle for us to spectate it from. Of course, that's logically what it makes sense, but we didn't quite see it. So thank you very much for the replay. Legend. We are going to see the second time out. Called by Para. As salut, salut. To fall apart here. It was a great start. Mamă, cât de tare s-au auzit. Cât de bine sau de ce am pe lângă Tibi și au aceleași chestii? Yeah, I think it's quite important, especially n-am nimic în cameră, fizic, am un birou și atât. I think it's a nice idea to take un birou și o bandă LED just to get the nerves under control, make sure you follow the game plan. Little heart coming out from Kios, why not? Nu ne-ai spus ce mănânci pe tine ca să mâncăm și noi, nu? Nu dă-l pac. You're a big emote user? I don't think so.
Ceva mai light așa. Îmi pui cu orez așa mai light ceva, că nu mai... O să și eu un noodle pack de la KFC. Bun. Sincer, tu erai Spicy Legend? Chiar crezi că mai fi putut confunda călituți dacă eu eram Spicy Legend? După designul corporal? The ice cream and the bear. Eu nu râd. Da, Don Chelara disemnat, dar nu știu dacă îl găsești acum, dar trebuie să-l găsești la un moment dat. Cred că mai bine te duci, sau nu știu, de fapt el joacă mai încolo, joacă abia la 9, ar putea să fie la hotel, cum cred că stă acolo 4 ore. It's not a... Oh, it is a full investment, I beg your pardon. So say there's a few pistols out there, they have gone all in. Based off the... Ia să vedem dacă câștigă Pera mai mult de 5 runde. Au luat deja pistolele Șantiecu, deci șanse mari dacă au și pistolele pe a doua rundă. I'm not really criticizing GamerLegion, but it's very interesting. A lot of the CT sides Să vedem dacă câștigă runde de arme. aggressively, like, and shoot through the smoke, and they'll try to do a lot of stuff here, but a couple of rounds here, GamerLegion are actually giving a fair bit of space for Pera to work around with. Curious if that will continue, or if it's something that will change over the course of the half here. We're down under 40 seconds at the moment, and Știu, venim camionul la autodubiță. probably happy to just wait this one out. Say, right, if you're going to waste all of your time, then E mare we'll let camionul. you do that. Atenție. Someone's going to be jumping for the spot here. Bun. Really tricked into the first one. He'll get Poyo as the second or third man into the site here. And Keikor is aware that someone could be walking up behind him, so he's a little bit curious about that. Time's going to run out once again here. It's 10 seconds left on the clock. They're trying to get onto the site. Sure, there's absolutely no way they get the bomb plant at this point in time. Isaac, good stuff. He even gets the third one in there. I guess they could have planted the bomb if they got every single kill on the site, but that's hard to do. It's a little bit sloppy at the end. Didn't really feel like they were going to do anything with that for the reasons you just stated. There was no time. Didn't really have much control of the map whatsoever. Thankfully, they saved the AWP. Ai văzut pe Twitter cine a fost la sediul Nexus? Nu. That's one player without any cash. Everyone else has got a weaker or at least partial buy. So you're in a pretty rough spot here. Acor, this is the sort of opposition you'd assume you'd farm. You know, like he shared two. E mai bine, mă, acum. Bă, dar n-a fost la sediul Nexus, mă, ăla e un magazin Nexus în altă țară. Mă aud diferit, puțin? Chiar te auzi foarte diferit, da? It could be hard if you're playing up against a Da. Cred că doar eu te mai aud. Nu vezi că e cuvâr cu Astralis acolo, nu e la Nexus, n-are treaba aia. Mă, chiar mă aud mai bine aici, nebun. Da, chiar te auzi dacă ți-mi scris. Alright, this time he's out here looking. El nu ne mai aude pe noi, asta e problema. Ba da, mă văd. Știi ce a scris românul la TikTok-ul lui Jaxy cu mine? Zici că ea cadea că ăsta sub pață. Da, Nexus e pe stream-ul ăla. Bună, nu? Crimă, ce ai? Te auzim pe Bluci că și-a pus parchet. Mamă, 7-0 Ens cu Guild Eagles. Bravo, Tibi, ai luat mai strâns. Ce-am luat? Ai luat mai strâns la Ens cu Guild Eagles, e 7-0. Nu se poate. Cosim, n-am învățat niciodată cu frate, că e foarte complicat să știi cum trebuie. Care mea? Ei, strâns. It's another 20 seconds. You got to sit back. Hope that someone will make a mistake on the GamerLegion side. It's going to have to be contact play in towards the ramp. But guess who's waiting? It's Mr. Acor. He's got the perfect position. Only needs one kill because he's got his teammate kills că dacă iau ăștia 2-3 pe cantă și au pistolele, se strângem pe meci. La mine trebuie să bată minim 13-9 ca să ies. 13-9. Adică ea avea voie să ia o rundă? Nu, trebuie să câștigi oricare echipă 13-9, nu are treabă. Nu, o să-i bate și Ens 13-9, dar... Guild Eagles 9 runde. Și 8-0 pentru Guild Eagles, nu? Something that would be really, really helpful right now to Pera in the game that they're trying to play is if GamerLegion were a little bit more aggressive. Au trezit în seia după ce au trezit spiritul ăia și au luat în palme. They don't move out of the ramp, they stay inside of the A-bomb site, like there's no one is aggressively rotating around, which happens sometimes with teams, you know, on across different maps. But GamerLegion, just a lot of discipline early on here. Bă, ce-am luat pe Volt? Romanian, some degree. So he's at home, I guess. A tidbit for you there. Sometimes he's British, sometimes he's Romanian. I think this tournament he's Romanian. Oh, 100%. Look at Acor. Mamă, uite-l pe ăla să acum preluare pe piept și după atras. Still getting the shot on Camion on the other side.
I said, he's just such a fun player to watch. Like, I don't disagree. There are real downsides to his game at points, but my God, it's always entertaining, isn't it? Snacks out here. At one point, he was living inside of the smokes back in the prime of his career. Mă, mai trage și lucrăm ăsta pe să-l omoare. Cu at kill am luat, lasă-mă cu moare 4 într-o rundă. Chiar, n-am emoție, moară 4 într-o rundă lejer, deci nu. Nexus joacă la 7 fix, joacă după meciul ăsta, bro. Vrea să înceapă la 7 fix, dar am mai dat delay un pic. Da, eu nu eram. Care este părerea ta de ce am pierdut Astralis? O analiză scurtă? Păi, Astralis a avut între 4 jucători în top 20. A pierdut că... Nu, strict în meciul ăla, ca și când nu contează că sunt Astralis. Deci am pierdut. Pana mea, s-au reacționat, au jucat niște situații prost. Au jucat niște situații prost. Și n-au avut, adică au avut niște ezitări în anumite situații, să zic așa. Sau n-au avut neapărat read-uri bune. Oh, fraguri. Could see chaos. He was waiting here the whole time. Poya, just a nightmare. I don't know if there's much he could do there. He was running out of time. He just had to try and go for it. Adesea e bun rol, dar și uneori e și miss. Adică... E tiltable, dar pare că n-are motiv să tilteze, care 12-0 să moară Jana. La 9-0 pentru Ens. 12-0 are și e 9-0 pentru el. That's going to be the third timeout used already by Para, okay? I normally suggest the wheels have fallen off if you're using that in a best of one and it's... Nu știu ce n-au avut și Nexus ăștia un coach și ești nebun, sau să ne ia un coach poate rămână acum. Nu știu ce evoltă în mijloc, sincer, poate de la pozițiile pe care le are să se rătească mai bine, să... nu știu. Yeah, they're really not. Yeah, it was a bit devastating ce legătură are cu ce stai cu ăștia? Păi de obicei în mijloc stai gălău. And again, I think it's really worth highlighting, right? La ăștia Aron e măi gălău, că văd că el e în mijloc sau e altul, că atunci nu precontează. Hanging around there doing some damage. It is different, like you finally qualified to the RMR. We saw even last week emotionally what it means to people when they do manage to qualify, so I'm sure for Para here, like they're feeling the pressure every single round and not really finding the rhythm in their game at the moment. Smoke going up, it's a bit of gap if someone was holding. Oh, it's a giant gap with the HG, isn't there? My God, those three mechanics, they're still fun to watch, aren't they? Gotta be careful, tone jump. Aiko does have a pretty mean flick on him. Dimitri, on the back? Bă. Oh, he's been spotted. Kios's body language suggests he's on high alert. The Tech 9 would have to hit something pretty remarkable here. Let's get the dink. We needed another one to actually secure the frag. Acum a schimbat că la catul ăsta lateral dreapta, ok. De ce Zorens? E bine TV, mi-e strâns, nu? Da, mă, e acolo, mă, ce ai, sincer. Știi cum trage Rigon? Numai pe lângă. They pretty much are. They have one smoke remaining, so they could go for like a old school NIP plant, smoke out the double doors, try and plant within it. There was so much CT presence, I don't think that'd be going down. Să vezi câte în 3 runde. Ensu să fie prima echipă care au 13-13 la rând, deși au jucat 2 meciuri. Da, pe stream ăsta joacă Nexus după meciul ăsta. Trebuie să-i bată GamerLegion ăștia, să le dea 9-3. Spot on. They do give up one player in the form of Aiko. 30 seconds now. Mamă, are și Shadow Advantage aici, ești nebun, ați văzut când se bagă la vede de umbra de acolo. Avem 6 contra Monte, bă, Monte ăștia sunt clasați bine, sunt echipă care a ajuns în sferturi la ultimul major, doar că acum nu joacă cu SamDai. Și atunci, dacă eu avut extatic cu care Nexus a avut derby, e o șansă, adică mult mai mare decât cu Astralis, clar, dar toți sunt o echipă super bună Monte ăștia, adică nu... Sunt locul 10 mondial, au fost locul 6, adică nu sunt fraiere. Doar că, din nou, nu joacă SamDai ăla și e important la ei, adică e greu să joci fără Eagle. I guess from an entertainment point of view, it sucks a little bit, but from GamerLegion. N-a mers treaba prea bine cu extatica aia, de exemplu, dar să vedem, na. Da, top 10, adică, na. Bine, la ranking cred că sunt mai bine ca Astralis, dar nu înseamnă neapărat că sunt mai bun ca Astralis. E vorba de forma de moment. Dar sunt buni oricum, adică. Hai că au luat ăștia pistoalele și după i-au topit GamerLegion. Mai câte 2-3 în viață. We need that. That's what we want to see. The internet is waiting for that game. Yeah, unstoppable force versus Vor Eagle. Okay. I haven't cast any donk games yet. Get
watched a fair bit of long games, but I haven't cast any yet. Here's Acor, navigating the fire and the flashbangs and still getting the kill. Snacks is going to get overrun, and so will Acor, so got to be careful here. 2 versus 2. Yeah, Snacks couldn't really help out there, so I think he was smoked out towards mini Kios. He's got the right idea, but I need Snacks to help him out. Actually, Snacks will have joined him on this side. I thought maybe it would make sense to try and see if they could box them in, but instead, looks like they're going to be doubling up on the high ground. That nade hurts. Oh, and another. He's going to be so low. 1 versus 1. Oh, DGL plucks him out of the air. Pins him to the wall as the first gun round going in favor of Pera. It took a remarkable shot. He misses that one, Anders. It's all over. He's out of position. He's stuck in the corner. But somehow, some way, he makes it work. We need the replay. De obicei stai la vent cu AWP sau main și l-a stat în... De-aia a căzut, cred, să... Se gândea că e main și a căzut ca să se apropie de bombă. Whoa! Mid-air. That is sickening. Well played. Highlight of the game so far. No question. Oh, dar cum e coachul la mâncații și curata. Can do it. That's our first gun round. Anymore that came from after going up 3-0. 6 rounds in a row, but a dublat și a dat mai departe. E 12-0, mă? I actually like that now. It looks like Paramount just go straight for the bomb site, so it could be all for nothing. Almost 4-3 acum. It's time to call this on the T side. They've got the right idea. They're going to find an empty bomb site. My God. Oh, their smoke is not amazing though, main hand. As you can see, they've got so much vision. Okay, this is an absolute blunder. Like, if you can't nu e ușor retake-ul ăsta și Pera poate să întoarcă meciul cu rândul ăsta. And now the Orb's position has been given up. It's in towards the hut, but it will be Camion fighting back here. Bomb down, NAC-10 strikes at the ideal time. A boatload of kills arrives in favor of Pera, and even after a missed smoke, Anders, they make the round work, and it's actually a pretty convincing one. Atenție mare aici, de bun, nu mai au ăștia bani. They would have run into that little 1-2 punch outside, and it would have been a very different joacă de coach, urât, bă, urât. So great work. 12-0. S-au trezit băieții ăștia, da. I-au trezit băieții. I-au trezit spirit, da. Some good kills in these rounds, important kills. Camion with the double here as well. They planted the bomb and then went to retake lobby, which is kind of a rare sight for, for the T side to be doing that, but it absolutely caught GamerLegion off guard. Okay, we're starting to get somewhat of a game on our hands. Yeah, 13-0 și câștigă 13-0. Ți-am zis, mă, singura echipă la care overtime s-a jucat 2 meciuri. Just when they completely left the bomb site for the first round there. A nice idea from GamerLegion to mix things up, but it is at their peril as we'll see a very convincing finish there. The MAC-10s, AKs getting it done, and that should be the start of financial issues as well as the final rounds of the first half. GamerLegion will lose Kios at the ramp as the ball of death is making its way down towards lower. It's down to Isaac to try and defend here, and he's got a lot on his plate to deal with. Yes, he does. Oh, another dink. Look at them. 2 of them very, very low on health. The grenade surely going to get rid of him. Good job for Isaac, and Snacks with the double. Just escaping, fading through the smoke. Now just waiting on the other side. Why would he do anything else? We're starting to get a bit of chaos now, but you and I enjoy a lot. Yes, so yes. Counter-Strike should be like. I love it. So right then, a 4 versus 2. DGO. Poya, what have you got for me? Bomb needs to be planted. Nice Molotov. Makes things uncomfortable. Volt taking significant damage. Tap of the plant. Poya's demise. As we will see, a nice little Erau se bate Guild Eagles ăștia pe mouse. Gândește că Guild Eagles ăștia au avut 12 pe mouse și eu am întors mouse. Aia era surpriză până acum, ca și așa, în rest, pare că erau, prima rândă, chiar erau câteva favoritele. Hai mă, 12-1, mă! Yeah, they had to burn through a bunch of timeouts to get these rounds on the board, but I think it's worth it at the end of the day because you're right. They're coming into the second half with a sense that this is doable. Like, we can still win this map, and I think it's important to keep that dream alive. Wow, GamerLegion studying up on the T side right before the exam. Am chat, deja aveți 500 de like-uri, let's go. Vine rodul. To be fair, that's how I did my exams in. Vine rodul. Doesn't surprise me. Ar face 6-7 la meciul next after. Yeah, like on the train, a bus heading to school, you're like, oh, I've got to like. I should have paid attention. I promise I'll never. I promise next time I'll read like weeks and I'll never do this again. And then obviously next time that's still. If only MSN Messenger could help you cheat that. E bine 75 aici, e bun. I wasn't. 75 pistoalele e mult mai bine. Well, let's see. Should have tried harder. If Para Hai, că au jucat cu what it takes to bounce back here. Oia Pătero, știu ce să Last fac. couple of rounds were not too bad. We're going for a straight up ramp rush here, Anders. Snacks
leading the charge. MSN will spot a few players and decide to fall back. Aaron gets a little bit more than that. Bullet to the face. Lucky to be alive. And CTs are rotating quickly down towards lower. It's going to be pandemonium once again. DJL fighting back. 3 versus 2 in favor of Pera, but still, this round could fall apart on a knife's edge as Snax found yet another kill. Aaron not really ready for this. One Snax, another Știi ce pe headshot camion to ăsta, bring că it a făcut almost frag. home. Camion, just him left alive. Tickling them with the USP is a good headshot. He doesn't want Snax to escape, but he's up there waiting. Now imagine playing Snax on LAN. Years of experience. One of the most elusive and difficult players to read in Counter-Strike history. And you're playing him one-on-one to try and see if you can claim this map. So, Snax has got him in his pocket right now. He's Mă, are assuming he's run up camionul towards ăsta, heaven. He planted the bomb and upper momentarily, but no. Snax has held his ground. Are smoke și def ăsta, bă, camion. Și armură. Every second he waits, it allows the rotation to come through. Ice cold. Still got a Molotov, but there was a kit recovered. Oh, he actually doesn't know where it is. He's got a little bit bamboozled here, Anders. Mamă, dacă nu închidea ușa, nu cred că își dădea seama. There's a smoke as well on Camion, so in theory, true, good point. He could throw that if, in case Snax tries to get it onto the bomb in the last seconds here. All right, swaps out the pistol. We're getting a bit close now. There's the smoke going up on top, and Snax just hiding in the corner. Camion, you need the headshot right here, but it's Snax instead to steal it away, clutch the round. Ce le faci, Snax? Oh, he's still got it, hasn't he? Oh, he absolutely has. Big pistol victory here. Best of 1. Our losers game as well, 0-1 bracket. You do not want to be losing. 2 best of 1s on day 1. It means that every other game should be best of 3, but it means be taken out of the tournament with 1 further defeat. Huge pistol with Snax to win. He gets to a triple kill. Wins out in the 1 versus 1 mind game as well. Bomb planted. There's still a chance of Camion there, but smoke on the bomb. Too many positions to check, and it's going to have to be the full eco on the CT side here. We go 8-5, round 14. Fă, ce trebuie, bă, să mor eu. Bine că fac stai acolo, 9-5. CT's going to be pushing in towards that squeaky door. Full send. Am văzut pe un story. Am văzut, băi, ok. Footsteps on the other side. He's like, you know what, they're all here. Even up on the high ground, you could see it's been called in. Great communication on the side of GamerLegion. What a difference it makes discovering that the CTs are running that way. They got a bit closer, managed to get up on the T-roof without anyone noticing. You never know, there could have been some fun there. Think, but he can't find the extra damage, and now surely going to be hunted down. I think winning that pistol maybe doesn't exactly win GamerLegion the map, but it's a massive step in the right direction here. I'm going to be quite happy with the scenario. Anders. Yes. Would you like an A-stream check-in? I'd love nothing more. Hai mă cu 12-3, mă, sincer. Bine venirea Guild Eagles. Man, I feel very conflicted about that particular game because I am really impressed by the league's ability to... Well, he just got 13-0 by Dom. They did, but it's bouncing back. But am fi mult mai departe în viață. Mult mai departe, efectiv. Plus că aveți și urmări. Aveți și ce? Salut, v-am dat follow la toți? Păi, ce ne mai rămâne decât să vă fac? Na, uite, vă voi citi. Mulțumesc de follow, Alex 166. Tigănil Andrei și M.S.I. Alex. Mulțumesc de like. Este și eu frumos, Alex Bartok. That's not going to be easy. Și Marian Luca 70. Călin Adelin, ai și rimă în nume. Asta înseamnă. Călin Adelin. Șerpilor cum să se iei. Good put in position. We just get one more kill. He knows he scored so much disruption. David Baldovin, te salut cu respect. Unul Pojo. Salut, salut Pojo. Și eu comunitate. Ce? Și eu Pojo, și eu. Atâta și ție? Sasha Arsene. Te sărut. Chris 160 își fa... Ești băiat. Salut, salut Chris. Andrei Eduard Damian și Ciapi Ștefan. They're kind of making their way to the right spot. There's nobody down below. Se adune. Și-a dedicații. Toți cei care vor să-și audă numele pe chat. Bobeică Ștefan. Băi Mario, mersi frumos. Salut Mario. Mersi mult Mario. Mulțumim frumos, Noe. Cât puteți să mai faceți reclamă la Instagram, bă, mâncava și dăm. Ce reclamă, băi, citeam cine dă membru pe chat. Like-uri pe chat. Membru, da.
Aveți voi plugin de la șmecher de deșe de live? Sunt conectat la Streamlabs. Cu Zuckerberg cu ăștia, bine voi frate? Adi Mălan, dacă ne-ai poate vorbi serios, frate, scrie pe Instagram, frate. La Liviu Vulpescu. Și tu să stabilim acolo mai multe detalii. Întâlnire intimă. Citeam like-urile de pe chat, auzi, și prost și eu. Citeam chat la like. It was an empty lower part of the map. But if they had gone for it, it would have been a more fun round for them at least. A timeout being called for GamerLegion. Deci, ce ți-ai luat mai exact de la băieții ăia? A little bit of a say. Wow. PGL coming up with some... Eu anticipez așa. Nu. Anticipez că și-a luat așa. Yeah. Slab. They're getting warmed up. Okay. Yeah. Da, eu mergeam pe nuggets. Mergeam pe dărea cu nuggets. Eu asta aș mânca. Pui crispy, da. Move forward, avoid the 0-2 bracket. No one wants to be there. Yeah, we saw that last week. I mean, escaping. Alo? Alo? Scuze, nu știu, am intrat din greșeală pe live și mi s-a făcut rău ce am auzit. Jaxi, ești aici, mă auzi? Mănâncă, frate. Poftă mare, frate, să știi că am găsit impostorul de pe grupul ăsta. Un băiat care are acces la contul meu de platformă de pariat a pus un bilet unde a mizat la partida Monte Nexus victoria celor de la Monte. Nu știu dacă este normal. Și a mizat o sumă mare. A mizat o sumă de mare. Un băiat de aici, de pe conferința asta. De lacrimile. Să-ți spun ce miza a pus? Nu, n-are sens, n-are sens. Muntele. Da, frate, gen că dacă bate Nexus se bucură și dacă pierde Nexus câștigă bani, nu? Uite, vezi, Ime, zice bine, vezi? Da, dar totuși mi se pare un pic cam... Na, nu știu, să pui chiar așa 150 de milioane pe monte. Da, hai că da! M-am uitat și eu pe zi pe aplicație, nu știam să număr. Și să-i trimis și poză de confirmare tuturor, da? Bine, frate! Things starting to unravel at the seams here. We've got plenty of games for you today. The action continues. Best of ones throughout the remainder of the day here. Next is going to be Monty versus NEXUS. Mouse versus a pus și la story, arăt Monte. Hai băieți că sunt cu voi. Tu dai seama că le-a dat hai pe ei că sunt pe noi. Șarpe, bă. Am râs rău. Dacă așa să PRO try to sort of reinvigorate themselves, but it's becoming very, very tricky. Nice little shot from Aaron there. Has to be aș reduce dacă s-a dat un gol la sepsi cu farul. Aș fi super fericit. Mai ales că ieri am spart și o gheața. Pe anul trecut. Pe tot anul, pe toți anii. Am atins cerul cu mâna. It looks like he is aware. Good communication there on the CT side. If he just walks back, Aaron has no idea. Mergi la Dinamo, se deblochează multe chakre. Adevărat? If he sticks around here, there could be an interesting timing for him. Emerson, I think if he commits that fight, he probably wins it, but he did a little jiggle. Now it's Aaron's turn. He almost gets stuck behind each other. Acum suntem moderatorul de la Orice Sport, noi cu Danciu. Danciu cu meme, băieți. Being the most impressive player so far for Para. An awkward angle. But he nails a shot. Ball will go down. Snags absolutely nails him. Capă stixuri. Biletele la pariu. Păi da, așa, logic, dar nu vorbesc despre asta, ei doar le bagă, înțelegi? Ei nu vorbesc între ei.
La noi de când m-ați sunat pe mine cel puțin, că atunci am și intrat, că am avut 3 apeluri cu președintele României. După ce am terminat și am intrat aici pe Discord, s-au vorbit 3 lucruri. Șaorme, bere și pariuri. Atât, nimic altceva. Yeah, I mean, this particular round had a bunch Gildigas of good revine cu moments tine. that could have worked Asta vreau out. să I zic. think, Dar dacă I îi think bat, if MSN goes for the actual Zici, for Tibi? mini, he might have had a bit of a Gildigas- shot at it. ce s-a I think terminat, Aaron ce? was not that Nu, far away te-am from trat, getting mănânc, maybe a nu double mă Am uit shot. zis la cealaltă. Gildigas revine, am crezut că face o surpriză de aia, că ți-au zis ție. Păi vezi că dacă mai au cât 4 runde, nu? Și ești bine. There was Bă, a la way. Guild ăștia nu aveau treabă cu Beckham, But, Cosine. Nu. yeah, 11 to Hai, 6 var mai, instead. They ok. could be able to save the La revedere. AWP. That is about the Bă, best. dar trage that we can Hades say for ăștia them la at the ei, moment. bă, On the other ca pe side, popcorn îi GamerLegion, bate, I mean, look mâncați. at Snacks. Top fragging at Nu 16 înțeleg kills. ce opțiune e asta să fie 12-9 și ea. Nu e opțiune, e câștigă Guild Eagles dacă au 4,5 runde în plus. Cum Ovidiu Popescu, fundaș central. Adică încep de la 5-0 și trebuie să câștige, practic, înțelegi ce zic? You'd think like some of these older names would come back. E cum era pe vremuri handicap chinezesc de la sau cum era? Ca idee, nu știu Nu dacă mai puteai câștiga din moment ce ENS a luat 12 runde. I don't think that's the case with Snap. Dacă este la 12-8, He's very well rounded. His in-game leader seems to have dacă este la 12-8, atunci nu înțeleg. 13-8, pardon. Păi nu înțeleg. Sunt retardat. Nu știu dacă o să pot să mă uit și la Nexus, pentru că la 8 jumate joacă FCSB și mă uit la echipa de start, Darius Solaru va juca atacant. Deci e ceva de văzut. Serios. Deci totdeauna nu Cretu, Ghiezdan, Ovidiu Popescu, Radunovic. Ea de funda, cei 4 fundași. Șut Alexandru, Baba, cei 3 mijlocași, Octavian Popescu, Olaru Coman. Best of one. Bear in mind, it's going to take 6 rounds in a row just to save the day here. They've lost the orb. It was an eco, I suppose, but Eu cred că joacă False 9, mă. imagine a world where GamerLegion False 9. pull this one off. We might want to get in our chairs. Dar ce s-a întâmplat cu Dawa? Ce e Yeah, răcit? they're getting to that point in time now. I don't know. That round was way too quick. I was Dar o joacă la băieții ăia, de-ai văzut mai a little devreme. bit more of a fight in them. Yeah, I'd be disappointed. I won't lie to you. I think that's fair. Like, not a lot of hype about this team. I don't know. They don't seem to be in the right league right now. They're getting S-a dus că i-a născut nevastă. Nu pot să cred. But who knows? Maybe their CT side can get going here. It's not De-aia pleca, mă, că i-a născut. Am crezut că e chiar răcit. Sau ceva. I think DGL has been the big standout name right now for them. That's been hitting great shots with the AWP, but it's not enough, right? All of GamerLegion have really shown up to the game, so can't just have one player that's trying to fight back at the moment. 12-6. Acor looking over the smoke out here. Adică cât 2 runde? Be careful, Aaron, if you're 9 playing trebuie să ajungă la deep 9. towards the garage. Take a peek here, you could be dead, and that's going to give up. Dar îi bate Hades ăsta, mâncați, ești singurul Așa zici de la polen. 12-0 și au luat 6 runde. Da, mă, le trage Hades ăla, are 23 de boabe. E 12-6. What, 2 flashbangs on the CT side, Henry. That's it. It's not much, is it? Not really. But it's something. Aaron would have to pull a rabbit out of the hat here. Lol. Dinko sounds to be having a good time next door. Might be a more exciting game there. That game's still going. They didn't close it out. Yeah, it sounded like it. Oh no, Guild are actually bringing it back. It's 12-6. Yeah, let's go. All right. So, hai măi, legiunea gamerilor, închide și voi this war partida. comes crashing down for Para here on you. Nu cred că închide aici. There's actually something to be said here now. Acor, I don't think he's in a position to win this. He's in a 2 versus 1, but the bomb is down. You'll have to get up towards heaven and vault his way up there. Pun intended. If he gets a quick scope, Anders, I suppose the round's back on. Dă cuțiu. Was that the pistol? There Oh, the we pistol go. works as well. That's more than fine. Headshot, but look at the time still. 10 seconds. Could even find the last player. Lol. We can! Oh my god! Când am We spus, thought it am was spus. done, but it's Acor to clutch it at the end. And GamerLegion. Eagles kicking and screaming into the river of sticks. Blair. Unlucky TV. I was getting a little bit worried for NEXUS. It was Arbitralul ăștia, da. Da, s-a terminat fix acum. Au tot la același timp, ești bun? Hai, liniște că intrăm pe navi. Ia. Dar nu, scrie în altă limbă, mă. Ready? Step up. One. Rushing. I have next. Rashat. Pick on me. Plus. I have main. Up one, there one. Oh, two. I'm going down. I'm calling him. He can't go and He cannot? No, he can. He's door. No. He's still door. I'm only heaven. Nice. This time he might be. Oh my god! Almost lining up. It's a triple and a quad.
One A. Flashing. Popping. No, they just flash. I'm blind. No, I've door. Zero. I've door. Dead to ramp. I have reload. By me, I think you can save. Nice. One more ramp. He's coming Heaven. heaven. Stop heaven. Sound. Not out yet. Sound run it. Out. Not out. 10 HP, Alexis. Hold him. Nice. Nice, guys. Nice, хорош. Good round. Yes, I have. We're still top main, top main. Sugar now. Good jump. Sugar. Nice. Sugar. And red on Kill sugar. Red. Top main still. Top mid. Uite cum anunță ăștia la cutia asta și albastră sugar. I'm chilling. I'm reloading sugar. I'm reloading. Poate așa se alintă între ei. Puteți să vorbiți puțin și despre un alt streamer internațional? Sharing lobby. That's it. Single. One single. Come Grazia. Two single. I'm playing single. Outside. Other guy lurk. Behind single. Side. I'm coming Behind up. single, boys. Still alive, guys. Nice, guys. Nice fucking round, boys. Nice. Boys, this is fucking great. Nice! Listen to me. We Not pick that. Nice. We'll be out ramp now. Mă încurez dacă ai văzut ce a făcut sau... I'm holding hard. Cine? De cine vorbești? I'm holding hard. De Isaac. Nu n-am văzut. I have door. And it's I'm only door. Eu Isaac și vorbește gen... Da, mă, v-ați cumpărat drepturile și la Katowice. Da, a avut 140.000 de oameni la Katowice. Let's go. Probabil că vorbitorii... Right side. Wait, I'm jumping. Ready? Yeah, I'm jumping. Panel. Damage panel. Dead! Nice! Diffuse. Nice, boys. That's fucking round, boys. Nice, Alex. Not out. Hot. Sound. Okay, come back to A. Okay, boys. They smoked it. Out hot. Taking hot. One more thing. Half HP hot. Nice. If my bit small. I'll smoke window. Yes, I smoke as well. Okay. Dead. Don't see others. One fight. Edward clear. Holding car. Short me, ladder. One HP. Rocket. Boost. Rocket. Boost last. Coming. Nice, boys. It was full buy. Nice. I have con. Under window. Defend for connector, boys. Rumble. Fat con. Con dead. One jump. Eu l-a anunțat flash din rampa, a zis că a dat flash în conector. Time, guys. Let time go by. Yes. I was Poți să pui pauză, Costi? Da. Ca să vezi ironia cum e, noi ne uităm la un voicecom cu IME care se joacă la un turneu, IME fiind cu noi pe Discord. Da, frate, păi nu? Ar putea să ne explice direct ce s-a întâmplat, mă rog. Ar putea să dea niște leak-uri așa, dar na. Da, logic. Ok. I smoke now. They're going out. Many. Să uitime cu noi la clipul ăsta și să se taie față că aici l-am înjurat. Bomb, you have bomb. Jungle close. Help. Nu l-ai înjurat, Mihai. Mai putem avea merge. Sandwich, other guy. Sandwich. Nice! După ce trăgește și Astralis azi. Nu, mă continuu. Bă, dar ar putea să faceți un pic de liniște să audă și băieții ăștia 5695 de oameni. Ar fi marfă. Ar fi marfă, Liviule. I can flash out. I can flash Igor. Flash out, push down. Boom. Car. Two car. One more car. Car and back. Kills. Car. Side left. Rocket. I'm reloading, wait. Nice! Calling B, not short. short. B upcoming. Dead B. Doctor. Holding balcony. Dead balcony. I have one more. You can be. Two more. Both. I'm doing kill. Holding balcony. I'm not peeking. I'm short. Nice! Default one. Flashing behind you. Default one. Dead default. Use the Edward. Dead. Daytime. I have short. Don't box. Slow HP. I have short. B up stop. Careful mid lurk. Off the apps deep. Very deep. That's lurker. It's lurker, yeah. One is very deep. Come and be. I'll flash. Let's move. Last one HP. No time. Nice! You can... FK. Nice! Out B, 3 guys. One more B lobby. B lobby out. Most left. They flashed. Just that. More. Flashing stick. Nice! Sick round, bro! Nice, Miha, sick round, bro. One mid. They flash camera. I'll take her B main. That A. Nice. Care camera. One more close maybe, Miha. Wait, He was could be close. mid. Out B. Maybe. I'm running, Miha. Side planting. I'm visible. Dead below. Default planting, Igor. Default. Alone. And B lobby. B lobby last. I flash him off. Let's go. Yeah. But Miha, you have kit. Defuse.
Nice, boys! I smoke. Miha, you have I smoke. Flashing B. Window. I'm coming. What a Close crack. window. Peeking. One more dead. Nice. Nice. Last Last three, right? right? Hey, lurker. I have A. I have A. I push water, I push water. Okay. Jungle out. Just kill him. Nice. Nice. Hero. Nice, good run. Nice, you красава. Fucking nice, boys. Guys, fucking nice. We're moving around the map. Sick. Okay, what? One close B, sir. Admit. I'm only B. Two more, one more. On your Kill him. You are. Nice. Both middle, safe call. Yes. Can we jump down to con? Da. Taking. Chiar tu. Bă, el zice că e ce Mihai, dar nu se aude eu ăla niciodată, ești nebun. Nice. Nice push. That's different. Did one more. Holding close. He's there. He went back. I'm jungle, guys. I'm close to you. Let's connect. I'm with you. I'm picking. Con one more. I have con. I'm with you. He's rushing connector. Mid player. I have con. Pushing Let's A. not. Minus 50 con. Don't. They don't expect. Pushing A. And B lobby. Yes. Coming temple. Both out B. B lobby. I keep temple. Must be stage. Must be stage. Stage. Coming con. You plant. I have reload. I'm reloading. Can he cross to me? No. Beast. Still default, still default, still default. In default, guys. I'm going. Nice, boys. Sick. I'm ready with. I'm ready with more. Heavy. Dead B, lobby. Picking in. Yes, up. One more. I'm hiding. Dead water. Push clear. Should be B lobby a lot, boys. Yeah, max now. Exit. One more picking. I'm the Issues. Cover. Demand. Demon. Oh, shot. Fuck, he killed me insta, bro. It's fine. Only one alive. Let's go. Flashing got That's flash. fine, only one alive. They know about me. Da, Wonderful când încarcă așa aici, I have reload. I'm on HP. Can be Maxi, maxi, maxi. Can be I'm flashing B lobby. You guys don't spin B main. Flashing. I'm trying. On few. He killed me blind. Diffuse. Right side, mix it. Both left side. Nice, boys! Stick Miha, good cover, bro. Very good. Dar nu-i zice, bă, Mihai, niciodată ce Miha. Yes, I can. O să nu mai vorbești cu Stine, să ne uităm și noi. There, guys, carry. I'll up there. There's one guy. Triple. Pillar. Holding pillar. Hobbit. I'm clear the Hobbit. Twist. Hobbit dead. 1 HP ninja. Dead. I'm planting. Go with me, Alexei. I think he'll wait his spawn. I will check city right now. Guys, it's very good to hunt him. Nice! Ball splash. Picking. I'm on. Guys, extend, please. Good playing A. I'm holding behind. Nice. I'm low. And I have camera. Oh, bro, they can Last see. round. Camera. Both. I can flash. Flash. Dodge. Pop. Nice! One temple. Two window, going back. I'm in temple with you, Alexei. Two city, going towards B. Go B. Left. More. Maybe one window, don't go. Tristă Maybe one amintire. window. Hey, Kirby. Nice, Igor! Outside. Boom. I will do evening slash. 2 seconds. One more Nico, Caldera. Flashing. I think one last. Not last. Two left. Last. Planting. Going through. And planting. Maybe long. On right side. Take. Close to me. Bomb dead. This side. I'm short, bro. He was ropes. Nice! Close banana, low HP. One more. Dead. One more Nico. dead. One more B doors. Nico. Nico low HP. Nico low. Dead. One more. Banana. Nice, boys! Ce bine început să meciul ăsta, bă. I need it. Heaven. In heaven. Need help. O să înceapă Nexus în... Mai are un minut clipul ăsta și... Cred că vreo 5 minute începe, cam așa. One more here. Middle. Smoke Kiev, дайте. Careful to Igor. Cave. Nice. Nice. Sick. I have one more. Sorry. Banana should be. Hold banana. Nice. One more banana. I'm not dying. Wait, the bomb not blinking. He took the bomb. Oh. Wide. Can you win? No, bomb is still here. It's gone. It's bug? What the fuck? What? It's fine. Lol, uite rundă. It's okay. Just small. Hold. You'll be going A. Nice. What the fuck? Guys, He took it, but it was still blinking. I went towards A. He was alone. I'll play A anyway. One ramp close. I'm back one. Deci ei mi-au mai vrut să rămână, zici ceva în română? Clipul ăsta? It's a jungle. Da, Gel știe rusă, da. Sunt situații în care
Sunt situații în care rămân în viață GL, Wonderful și cu Beat și vorbesc în rusă. Salut, salut! Salut, frate. Foarte greu a fost. Foarte greu, e foarte watchable aici, mă, voice comul astea, smart. Nu, să tac atât de mult. Ah. Și că rămân Alexi și mie vorbesc română? Nu, nu vorbesc română. A zis mie stânga și conector pe Anubis? Deci conectorii... Lol. Conectorul nu e în română în primul rând. Cum ai scris tu acolo? Ha, mă rog, e și în română și... Înțelegi ce, dar tu ai scris 2 de N. 2 de N nu e în română, cred, sau nu știu dacă scrie așa, mă rog. Stânga o fi zis din greșeală, da. Poate e și în rusă stânga, știu. Mie nu mai pe scăpa, dacă e pământ. Haide băi frate, băi, ai cu un like chat acolo pentru Nexus, să faci noi 6000 de like-uri corecte. Mersi frumos Dragoș și Alin, mersi de follow. Un story corect, dacă vreți și aveți plăcerea mirobolantă. Pune tu ceva să dai story. Nu frate, lasă, i-am pus pe story deja. Yeah, that's like a huge player to be missing, obviously. A lot of experience playing at tier 1, you know, briefly, Navi and everything else. Like, yeah, missing him is devastating. I was really sad to hear that he wasn't going to make it. So hopefully they can survive until he does. That'd be cool. I hope so. Yeah, he might be able to make it at some point. I believe he's sick right now, so best wishes to Sumda Young. Nexus, though, chomping at the bit here, looking to cause some damage at the RMR, prove themselves on home soil as well. They have played Astralis already, didn't go too well with them 13-5. Da, stați un pic că vă pregătesc acum ceva să dăm drumul la producția aia de ne place numai nouă. Știți ce? Alele noastre. They played Anubis. It was 13-9 against the Danes there. So, who will come out on top here? It would historically be the full team. I would say hands down it's going to be Monty, but with this stand-in player coming from the academy team, I believe, Gizmi. He's played RMRs before. He played representing Hyperion, and he's got decent numbers in terms of online stats as well. So he stepped in for however long they need him for. Maybe a couple of days, maybe just today. Time will tell. Alele noastre, chat. Producția aia bună. Ce-ai făcut cu asta? Te-am făcut. Tu nu vezi, frate, că te uiți pe share screen aici. Uite ce-am pus. Două monitoare. Am pus live score, nu vezi, ești nebun. Ai pus un de la cu frizi cu ochi. Așa, da, mă, producție. Da, vezi că m-a sunat pe săranul și m-a întrebat cum faci asta, că noi nu putem să facem asta la manager, așa mi-a zis. Bă, Jax, te-ai făcut. Vrei să intre lumea pe stream oficial la tine sau ce? A lot of attention, for decent reasons. Definitely a strong player in there, but yeah, I mean, BTN as well. They're not brand new to the whole thing here. So I don't think they're going to be just run over by Cătălin Cosmin, cum erau? Gameri. Jucător pe calculator. Well, they always get pretty drama in best of ones. Things spiral very quickly. Blink and you miss it. We've seen a few 12-0s today. It's been wild. Forța Nexus faci un glonț. Yeah, that always happens on the day one here at the RMR, but there's Zello. Hai mă băieți, mă, și cu Ninja. Oh, nuță, te pup, nuță, regele. Nuță, băi. Nuță, regele. Regele Nuță, mâncați și sparge Nuță meciul ăsta. Fiți atenție, meciul lui Nuță. Yeah, not easy, is it? Not easy at all. It's a bit of a home ground for them. You know, the main takeaway that I had from Gizmi joining us is the fact that I think he's like, I don't think he's a real person. No, go on. I think it's possible he's got like a fake identity. His name is Jack von Spreckelsen. Jack von Spreckelsen. Yeah, it doesn't sound British, to be honest. I think it's like that's something you make up in like if you're like in a spy novel or something, like a goofy spy novel even. I don't think I think it's possible he's somebody else. Nuță. Like, we're being fooled. Da, băi, frate, băi. Nuță. Așa au trecut băieții în articol acolo la Observator. Nuță. Look out for him. Wish him all the best here. Nuță. Hopefully he can put on a solid performance for himself in the shop window. Has played RMRs before with Hyperio, as mentioned. We'll just go through the pick and bans here. Around his best of one. This is a 0-1 game. Lose this, you'll be playing nothing but best of threes from here on out. And
Yeah, I don't know. I've got Monty as a favorite, but I don't think it'll be clean. Ce asta jos acolo, play 0 times, ce în turneul ăsta sau ce? Nu, cred că e pas la streamanți, uite, scrie jos. Inferno, Anubis, new Goldpass gone, Ancient, get out of here. Ia să vedem pe Mirage ăștia cum joacă. Well, we still got Ancient. No, that's gone as well. Vertigo is still in the mix. Your favorite map. King Nuță. We're gonna dodge that one and end up playing Mirage instead. It seems like Regele, mamă că e București, mă, frate, mă, e București. Your thoughts on the sneak peek of Ră, dragă, ia păcării la veto, ce ai? Ia păcării la veto, mă, ce aveți, ești nebun? Deci, jucăm în București, pe București. Atenție! Alo? Ce premii ai, nu iau păcării la veto, zi tu. Bă, sincer, cred că Monty ia păcării. Zici? Da. Nu, 71% multe ăștia pe Mirage. Da, mă, dar nu știu că Sam, dar ăla. Da, A venit Mihai cu alte opinii aici. Ne-a stricat bucuria. Mereu, nu mai joacă numai contra amploa. Contra noastră, mereu. Mihai? Da, da. Maybe Inferno would be in that conversation as well, considering how Eu low sunt the curios cum l-a numbers lăsat pe are. Axel să pună stagul pe... I just get happy every time I remember, you know, a map like Cash was obviously originally made also by E home country, nu? Sal, who is one of the best poate n-ai voie la blast, mă, poate aici ai voie. Nu, la major nu ai avut voie să pui să vii steps. Păi da, lasă, poate a fost regulă de la blast, eu știu. Dar de ce? Eu nu cred. Zici că a fost de la Volvo? Pentru că nu i lăsa pe ruși și a zis să nu lase pe nimeni. Uite și pe ăștia ce stare urite? Urcaina are. Da, mă rog. Probabil s-a schimbat. Dar probabil îi las la RMR, dar la major nu-i lasă. A, îi lasă gen în backstage cum ar fi și îi lasă pe scenă, zici? Da, nu știu. Greek kind of village. Yeah, like it's visually stunning. Like I really like he is doing it looks amazing like work. sort of Mykonos vibes, doesn't it? It does, like something like that. I know which one you mean. I can't remember the name. I can't remember. I'm so sorry, but like it is a like he's obviously like a very talented person too. So yeah. Am că e grim mici ăsta UKCS e jale. Uite, e doar un copil care a avut jucării când era mic. Dai mai tare pe IME. Da. They don't necessarily play too well right now. It's like too small and pokey around them, like with the utility buffed in CS2, like the smokes are bigger. L-am dat acum să aude și Mochi, ești nebun. Like lock off key choke points, just one smoke in a lot of different situations now. Partea a fost la KSD. E partea a fost? Da. Asta e bine, e ok, pericol. Sau ai ascuns top acolo? Păi i-a ascuns tot doar aici, în camera asta nu i-a ascuns. Că a ajuns camera e sal. Nu ajunge niciodată aici. Monty, a name that before the Paris I didn't really know anything about, but they turned up on the spot there. They quickly converted a lot of people to being fans, I think for good reason. They were just a really exciting, really fun team, and I think they've continued to stick around and you know do impressive work. So I'm happy for them. Nexus n-are decât un Mirage 50%, restul toate pe negativ, deci s-a ales harta pozitivă, ești nebun. Dar mă rog, care și un punct de vedere bun, Mihai. I think a Mirage is another map that a lot of people want out. It's either that or Vertigo, right? Like those are the two maps that Aoleu, nevermind, da. Dar de chiar, de ce n-au ales Vertigo, ești nebun? Au jucat bine cu Era Live. bună pentru ei. Și cu stand-in e mai greu, nu cu rotații cu alea. Da. Tired at this point, it might be Mirage. Vezi, Jaxi? Puteai fi tu acolo, analistul din spate. Te-ai stătat tu în spate la ei, da? Să te plimbi pe acolo. N-a avut, frate, să mă pună coach, l-au pus pe Alex. Plus că ce mai conta un PGL? Făceam live direct de acolo. Vocale se găsea. Primul coach din istorie cu calculator pus în spatele lor fiind live în timp ce ei joacă. Nu, făceai mai... fac ăștia prin legile mai mici la fotbal, îți puneai un GoPro pe frunte. Logic. Făcea live după GoPro, nu înțelegea nimeni nimic. For different parts of the you know the season of the year or whatever, like that could be really interesting. I don't know how many seasons there would be in a year for that to work out, but iar probleme băi de ordin tehnic, băi, dar nu se poate, băi, frate. Numai la noi, mă, numai la noi trage. Unde mă vedeți voi asta? Păi de asta se zi. Se trage de timp, nu intru pe server.
that map pool. That would be something, but we just don't have enough maps right now. In CS2, technical issues. I don't see Tuscan. It might not play too well in CS2 for similar reasons. You mentioned on Inferno, it's quite a pokey map as well. But yeah, Tuscan was always a favorite of mine. Train, I think, is a great shot. That would probably play really frate, că am revenit aici cu producția asta la nivel înalt. Yeah, let's go Train. That's oricum vreți voi. Train, then Tuscan maybe. 1-0 Prizi. E bine. Headsets not on, boys, which doesn't bode well for fans of scheduling. No, but we got LMBT on the camera. Yeah, he's been around for a really long time too. So Jaxi pe spate tap în geraș. Am încercat să fac live pe TikTok, dar nu îmi blochează ea, îmi taghează live-ul de alea, n-ai ce să faci acolo. Chat, în costă like-uri facem 6.000 și câștigă Nexus 16-2. Îmi zic că reproduc conținutul, după că e violent, după că nu știu ce, ori îmi dau aia report, ori nu știu care fac. Chiar nu. E o enigmă pentru mine. Fă stream de pe telefon doar cu fața ta în timp ce te uiți la meci. You know, obviously it's always going to be better playing with your full lineup. But do you think there's like an effect that happens sometimes if you're missing a person, like you want to play extra super well to try and sort of, help that person out? You know they're going to be watching from somewhere, right? Or they're going to be keeping an eye on the scoreline. Like you want to make sure that they don't feel too bad. Does it be like an extra buff for some players to like extra motivated? Like I really want to make sure that my captain's out there somewhere. Like I don't want to let them down. Yeah, they'll be giving it their all. Și cum cheamă pe băiatul ăsta, Liviu? Bro. Unexpected. Puși pe fan, Liviu. La monte. Și pe vali. Regele Cătălin. A luat roșu ieri. La roșu muntit, da? Jur, sau cum avea petrecut dimineața de ce zici Nuță, au făcut ăștia articol la Observator și au zis Nuță Adrian. Respectă pentru toți băieții gamer profesioniști care joacă cu gaming clip. These are like the name rattlesnake. That's one of you. Hai bă că începe FCSB-ul, băi, dar nu se poate, băi, asta e o conspirație, băi. La cât e meciul? La 8 sau la 8 jumate? La 8 jumate. Se termină până atunci, că ține 40 minute, 45 maxim. Nu vă bateți joc de noi, băi, că noi suntem mulți și nu avem multă școală. Venim peste voi. Ăștia cu monte, cu ăștia. Ăștia, nu? Yeah, those are the players everyone was looking to. Like they were the old heads, the kind of the veterans that could kind of guide the younger talent, but everyone retired. But they didn't. Deci la Nexus nu se privilegiază performanța, ci doar imaginea. Mamă, dar nici pe ăștia au terminat, eu cred că erau disband dinainte de concursul ăsta să mor. Că prea au ieșit 0-3 și deja anunțat cu zi mai târziu. Sau nu zice. A dat jos căștile raga, e perfect. Deci ăștia au sponsor o băutură care se numește non-stop. Adică o bei și faci de-alea urâte non-stop în continuu. Conspirație PGL pentru mai mult screen time Nexus, regele. Dar vezi, George 69 care e George fake de fapt. Nu e George cu care am avut edico. This kind of sucks. It's not a good game. Like it doesn't seem like it's got a massive viewer base. Ești director sau de ce întârzie, băi? Ei, urât. Ăsta seamănă cu mine? Mersi frumos, Jimmy Draci, dacă ăsta seamănă cu mine... Cine e băiatul ăsta care apare acum? Portarul de la munte. Cine e ăsta, copilul ăsta? Da. E stand-in-ul ăla, Grims, nu știu cum cheamă. Seamănă cu vărăsul Harry Potter, cu Dudley. E... Gri, nu știu cum îl cheamă. Gri. Nu, Gizmi, pardon, Gizmi. Este stand-in-ul Gizmi. Aici se joacă, mamă, se joacă Vertigo. 3-0 și m-a pus 3-3. Haide, OG, dă-le gol. No, it wasn't. Troublesome circumstances for the team as a whole, I suppose, like coming in here, like it definitely wasn't ideal. 360 de hertz, nu? Da. Nu, și are asta de că pe spate și aici Cateric. Da, și era și la 240 la ce ai uitat că am făcut rivelel. Ai uitat? Eu am 240. 240 ăla cu Diac Plus, adică este îmbunătățit, a fost la fel. Cypher's out there somewhere. Cypher is, but it doesn't seem like it's. I've seen rumors that his
future is uncertain with the bleed outfit. So yeah, maybe an exciting player though. He's great. Like I think Thomas had told me best. Like he needs to play with me. When I was at Paris, he says if anyone takes him from our team from Into the Breach, like they're not going to get more out of him than I can. I know how to utilize him. And in TSM and Bleed, he didn't really seem like his usual self. If he can get 3-1 și băi OG. So okay, that's exciting. Nu, acum joacă Nexus, n-a început meciul. Ce părere să ai, băi? Sper să câștige FCSB, da? Și cu echipa aflată în derivă, dar... Ime, ești aici, mă auzi? Da, da. Tu ești cu Barcelona sau cu Real Madrid? Cu niciuna. Dar te uiți la fotbal așa când ai timp? Da. Dacă mă întreb ceva, nu cred că știu. Nu, voiam să știu cu cine pe ce drum o iei. Dacă o iei pe drumul greșit, adică cu Real Madrid sau pe drumul corect și demn cu Barcelona. Aparent ești între. Și din România? Da, deocamdată cu nimeni, dacă era mic cu Dinamo. Regele, băi! Dinamo, nu? A lot of movement going on, so hopefully that means we're taking a couple of steps closer again, just sorting out some technical issues. We do apologize for the delay. Asta înseamnă că trebuie să fiu cu Real Madrid. Nu neapărat. Adică să ai două greșeli, două alegeri greșite. Arăsime, nu? Faceți clip la asta pe TikTok? Arăsime, frate, la gluma mea. Aveți 2 minute să vorbim despre modul tarantul în care BT ține mouse-ul. Let's go Nexus. Da, mă, frate, și gen, pe lângă acest mod tarantul în care ține mouse-ul, el când stă, el nu apasă cu degetul ăsta din mijloc pe W, gen, nu ține mâna așa. El ține mâna așa, cu degetul ăsta apasă pe W și cu ăsta mare apasă pe D, așa se joacă B. Așa cum ar veni. El nu se joacă așa cum se joacă toată lumea, știi? Degetul ăsta din mijloc, degetul inelar, așa. Nu. Cred că se începe, băi. Da, da, au bătut ăștia pe ala. Ce frumos e porul ăsta să moară, frații mei. Doamne, ce jucători chipeși. Pe space cu ce apasă cu podul palmei. Cu cotul. Cu podul palmei, apasă așa cu... You ever had hair like this? No, I have dyed my hair once, but it was more like blonde. Haide, băi, cu spamul, băi, cu Nexus-ul, băi, că începe, băi, 7500 de oameni, băi. Hai, băi, peluza... Hai, băi! Peluza nexuniană. Peluza nexusistă. Nu știu, asta este. Nu, lasă, hai cu spamul, băi, cu Nexus. Cu ce schimbă? Băi, m-am întors la timp. A zis cineva la cu ce sare, a zis cu Drake. Ok. Salut. Haide, băi, frate, băi. Okay, let's do a little ladies and gentlemen, welcome. Monty taking on Nexus. Ar fi frumos să ne vizi pe Mihai mai des să urmăriți, dar nu poate, mă. Acum are câteva zile libere, că rest a fost în bootcamp-uri plecat, a fost 2 luni plecat din țară, mă rog. Da, cam o lună jumătate. A contactul B, nu? Alea lui B, mă, știi, când e rundă importantă, contact pe mă. Alea lui B. O smoke-uri și 3 flash-uri. Oh, e schimbat de la Faceit. What the fuck, asta e schemana asta de pistoale. E bună, e bună! S-a intrat în site. Și băi, hai de-ai noștri, băi, frate! Hai de-ai noștri, băi, că sta acasă, stă în București aici, n-avem cum să pierdem acest meci. Ce, Mihai, de simți trădat? De ce ai zis, Mihai, că e schema noastră? E schema lor de stack la Faceit. Mă jucam Faceit și ne-am să facem asta. Logic, chestia dacă joacă încă o dată Ancient, fac miss, fac și cu asta. Și pe Mirage, asta face mai de acolo. Când ne jucăm? Care e schema? Ca să faci și de seara când ne jucăm. Pe Ancient. Nu, asta pe Mirage, asta pe Mirage. Fix asta. Smoke jam, smoke short și... Smoke jam, smoke short și am plecat, Smoke jam, smoke short, am fost pe jam 20 de... A tras, băi, s-a tras. Nice, haide, băi, că sunt cu stand-in. Băgați la 0-2 pe monte ăștia. 3-3 la OG, hai OG-ul. Ai notat Andu, da? Da. Andu, deja e pe demo. Cum, Raj, băi? Nu, contact pe iară. Antistratul, băi, antistratul. Antistratul. Haide, intrați aici. Mama mea, face să le facem și aici. Noi. Tragă, se bat pe ei. Da, băi. Și pe ăsta dispare de aici, că nu mai trebuie să moară. Malta mețeală. Bună, și stai secat. Mamă, e brundă, bă.
O rundă, am avut și asta și la alte echipe. O Am rundă stat fără toată emoții. runda pe Krasnal. Oh. Ok. ETN just caught in the middle of nowhere. No, they're gonna go for it now, but E bine că s-au sterțit în partea this asta. is a chance. It's a very slim one here. Ce le faci singur, știi tu? Ce-am luat mă la Ersin, au luat clutch? De ce nu și ia ca inside? Uite, la That's exactly what he wanted to do with the pistol, right? That's what he was dreaming of with the USP. Did it with the Deagle instead and did some damage. They come in the round, but still, I mean, that's gonna Și-a bătână pe el, știa un kitchen, mă, nu l-a auzit când s-a rătit, că s-au mai bătut cu ea pe acolo, cum ar veni ăla a tras Voro și l-a lăsat amanet pe lui, nu s-a așteptat să lase amanet pe la spate side. S-a rătit repede Voro. Ce antistrat le faci la Nexus când ei fac schemele de la Face-It în meci oficial? Băi, expect unexpected, băi, expect unexpected. Logic. Toată lumea face scheme pe Face-It mai nou. Pe Face-It se joacă full. Ia uite-l pe... Hai zi mă, pe altceva, se joacă alt Face. Ai văzut că locul 1 la el o ia $25.000? Adevărat. Ce pe Europa sau pe... Oricum câștigă ce în clanul meu, nicio emoție n-am. Mamă. Moară, ce le faci, sau mâncate-i! Afară cu bro, afară! Afară! Dacă câștigă cineva din clanul tău, îți dă fiat. Mai știți? Hai mă, Daga. Aha, unul viață. Nu sau nu. E bomba, tot mid. Ok, eu moară sau. Simte miră de sânge sau nu. I don't think they'd be fighting in middle at all. I think they'd be saying, who cares? But they're probably really confused right now. They're probably thinking, why on earth are Nexus coming back to the middle to fight us? Like, what's going on? There's the bomb. Delivered right to the Ce rundă, bă? Nu găsești. Nu o găsește. Nu o să vadă. Ba da. I think, yeah, calling it out on the mic. I think they know now what's up. 40 seconds. What an awkward round for the T side here. Sound checking it out. E groasă, mă, ce ai. Walked up behind him, he's picked up the AK. It's a great rotation right now. We're down to 26 seconds. This is an absolute disaster. A little bit of a kill there. He makes quick work of it, and I think there's nothing he can do. I think Sound can make the bomb side. Maybe if he runs knife out to get there, he can try and do it, but it's so risky. He can plan, but you can see Gizme, like, all he has to do is deny this plan. Yeah. And that's given the fact it has to be A. He'll have to run bomb out. A văzut? In the open. Oh, Gizme might have given up too much there, but now the bomb can't be planted. He's done very well. And that's Monty. What a heist of a round that is. De ce? Și l-aș omorât după timp. After time. Oh, God. They did it to themselves, didn't they? Yeah. They didn't need at all to do that. Oh, that's... Dar de ce bomba în bază? If they get the bomb with them, sure, it's a 2 versus 2, but they just plant the bomb with the B bomb side, and it's fine. Stai jucat ca la Face să moră. Before that as well, it went down to a 1 versus 1 right. Yeah. And it's like, okay, well, they can only buy 2 deagles. They'll be able to recover their finances. They end up losing this round. The bomb falls in an awkward spot. They can't even plant. Someone dies after time. It couldn't have gone any worse than that. Tactical timeout. Yeah. Can't afford to tilt at this stage. N-are nimic, băi. Bă, bună pauză asta, unexpected de la Nexus, sincer. As they've got bottom of the barrel loss bonus. That's $1,400. The horror show to begin with. Yeah. NBT can't believe his luck. That was the round that was supposed to be a free. Oh, dacă trăgea și Raga acolo, mura 1-2 Raga, i-a lăsat pe aia toți unul low, au scăpat ăștia prin spate. Ce bine s-a rotit și ăla în spate, incredibil. Again, you saw it with Gizme, he was walking up. He just turned around and he saw the bomb. S-au bătut în con că au lăsat bomba în bază, mă, de-aia. Au lăsat bomba în bază. Asta e? Na, pana, chiar greșeală mare asta, da. Că e go curat aici? It's a very, very different round, but yeah, spotting the bomb is everything. My God, they've got nothing to work with at all here. Full eco. Just blocks all around. Yeah, nothing to report back home, yeah. Gonna have to just use this one. Buy some time. Bleed out some grenades. If they can get a plant out of it, that would be pretty epic, but how are you going to make that happen? No CT aggression is presented. Nexus. Like I said, at least they can bleed out some smoke, some incendiaries. It all racks up in terms of the finances, but objective of Monty, they know they're up against either Deagles and armor or Glocks and those naked bodies, but Ia, auzi? lambs to be thrown to the slaughter.
Yeah, I guess they're going to try and run out No, 4 nici people on the pistol, ground no. and then hope the bomb can make its way and just somehow get the extra $800 bonus for planting that bomb. So, not looking very likely at the moment, in fact. Getting completely blended at the A-bomb site. Hai că l-a luat pe unul. Somehow get a kill on Demka, but Da, nu știu dacă contează. Demka are 7000 direct. Forțează Nexus aici? what a way to turn the game really early. Da, cumpără. Missing some Young, but Și cu Galil, cu dalea. this in a best of one, this is all you need, right? A quick turnaround at the start of the game, momentum's on your side, and you know that Nexus are going to be a bit tilted. Da, au pus o pauză sau au pus ăștia pauză? Let's see if they can recover themselves. Nu, n-a fost pauză. It's going to be difficult, and there's like Eu o să spamez, dacă mai vrea să spameze cineva cu mine. Hai băi, că nu de asta, că e very important. Eu am spamat emoji-ul cu Nexus. That sort of defeat is watching it, but let's see whether Gizmi and his forward stance will pay dividends. He gets in the smoke here. Nice grenade from Bro as well to suggest it's a little bit quiet up there. Spamming through now. Cum l-a nimerit mă pe ăsta, mă? Top middle, BTS. S-a mișcat. Getting bombarded with grenades. Da, mică, erau 3 minute. That's locking off that mid area. Hai de Ersin. Hai că e ăștia de B-ul. And hitting some pretty cool shots, Ersin, so see if he can do it again here. It's going to be Gizmi on the other side instead, and the spray. It's a good attempt. If he could have got the double kill there, there was a path to the bomb site. They could have got the bomb planted, but now instead, they're really locked out of this round once again. Raga looks stressed. This one is starting to spiral. They're not getting any mid control. Nu, cred că este sacru, cred că îl doare spatele pe Raga, sincer. Really. Acum s-a mișcat așa, cred că nu-mi place peștele asta, nu știu care fază. It's really wounded them in more ways than one. Financially, psychologically. And now, what do they have left? 30 seconds. I mean, if you lose the emotional game this early on, it's so hard to win a game at that point in time. Timing is unbelievable. Cello probably can't believe it. It's like we just smoked it. If, 1 second later, we can at least get past to the bomb site. But instead now, they're locked out. Raga, nothing you can do at this point in time. Crash, still even going to be able to win that fight. My God. Monty. Not good. Doing quite well at the beginning, denying the bomb plant. Yeah, that's a really good point. Money will continue to be pretty shambolic on the Romanian side. Bro working in tandem with Gizmi. Următoarele 10 minute o să aud cea mai spusă replică dată pe un stream românesc de Counter. No one survives on the Nexus side. And again, I think it has to be să Nico. spună Chunky sau Jaxy sau Andu. I suppose, or in the connector. Au și noroc ăștia. Asta e a doua. Prima este, știți cum era, că luăm pistoalele. Absolutely blown up. No chance even uite așa la uite și pistoalele. Dacă luăm pistoalele. Yeah, why not? Sound trying to see if he land a shot. Not this time, but it's worth a shot. Hello. Last man alive getting hunted down. Some good dinks with the Glock, but doesn't change the fact that it is a Glock. Acum e gros. Se arunde, dar e gros. Inconfortabile peștera cu tine, nu știu. Da, adică mie nu-mi place neapărat să mă joc ele, că te presează rău de tot, e o presiune foarte mare pe tine. They look like they're out of their depth right now. I feel like if they hadn't received that really difficult round in number 3, they'd actually be in a pretty good spot right now. They're now giving up 4 rounds in a row. I think hai mă, o rundă, bă, să intre în meci, bă, un pic, bă. Dar până la urmă, cum e? Sunt față în față sau sunt unii lângă alții sau... Nu știu cum se dă, nu știu. Cred că fiecare într-o cameră sau nu știu care e fost. E o sală mare în care părțită de bus, cum sunt ele SL, nu? Deci nu se aud. E numerătate și tu, de exemplu, unul poate să fii la 1, unul pe altă echipă să fii la 9. Ah, 10 buturi? Da, cred că 10 sunt. Nu-l vedem, nu l-a văzut. They're receiving all the pain right now. They just wanted the bomb plant, Henry. Okay, there we go. Can we get 3 more of those? And we can start to really get cooking on this one, but Gizmi's going to be on top. Raga just threw caution to the wind there. He just went for the full 360 pressure. Couldn't find him, and yeah, the set piece. I don't hate it, but yeah, that body language says it all. There's no fist bumps. No one's talking. What's the plan here, boys? So many opportunities like this in the Counter-Strike world.
so far, not so good. Winning the pistol, after being blown out of the proverbial water ever since. You can see a very different state of affairs on that side of the server. Monty look fired up, doing this for some Young. Want to make sure they avoid the 0-2 bracket. Look at Von Spreckelson. He's got 8 and 3. True. Standing in last possible second. Pretty sick, you know. Not easy to do necessarily. First RMR for him, and it's just on a random ticket. There we go. E bună la asta. Ai mono de pe el, ai mono de pe el. Somehow this is a way more successful round already. Don't smoke. Hai. Au flash împreună CT. Are guță flash. Asta zic. A 3-man swing towards CT spawn just Din nou, bagă-te din nou. That sets them up really nicely. It looks like Monty still believe in the Bravo, băi. Bravo. You've got to say maybe it's not that likely after all, bro. Swing into the bomb. He's going to go down as well. Ce v-am zis, băieți? What are you eating? Ce ne față? Haide, băi, frate, că ia zona eco, haide! Haide, frate, că sunt morți! Dar n-ai mă cum să strigi, Mihai, la ei să te audă, gen, sau să nu știu, să simtă. Poți să strigi, dar de unde știi că ești tu și nu e altă echipă? Deci m-ar veni să fie foarte departe. Nu poți... Jur pe unul și să nu fiu eu lângă tine. Nu poți fi niciodată în spatele tău sau în fața ta. Păi nu, asta clar, dar zic așa, să audă că te bucuri sau ceva. Bravo, Raga. Da, poți. Dar din nou, de unde știi că nu e de la cealaltă meci? Da, nu știi dacă da. Așa timing să se bucură, na, totuși, da, corect. Păi, ok, de unde știi, din nou? Da, mă, dar șanse mici să se bucure aia fix când s-a terminat runda și să fie și la aia fix runda în același timp. Da. Oricum nu cred că aud, dacă e distanță n-auzi. Dar băi, auzi pe ea din spatele tău când țipă de atât. Yeah, I think this is so interesting because that one round really changes. Se patul la prizi. Ce se joacă chat acolo la prizi? Vertigo, mamă, și sterogi. Uite, l-au luat regalii 1 la 2, văd. 6-4 acum. Și au ea bani proști, vezi că poate să facă 6-6 OG. 6-6 e bine. Da, mă, bine că acum are Kito 1 cu 9, mă, când n-am mai pus eu de la că e bottom of the scoreboard. Bă, așa joacă el. Au ratat insta, nu pot să cred. To land a kill in the middle. They know that someone's back there, but the first grenade lands on the wrong side. The second one, sure, but what they really need... Oh, it's an ugly round, Anders. Yeah, I can't believe it. Unfortunately for Monty, it's Bro that goes down. Yeah, you don't get many opportunities like that with the window smoke doesn't land. Se joacă ceva de nedescris până acum. Da. Au ratat insta smoke-ul acum și ea s-au dus rași gândindu-se că e smoke-ul acolo. Și adică nu s-au uitat spre smoke, se uitau cumva spre perete așa să nu ia flash, știi? Și au fugit și nu era smoke-ul dat bine în balcon și de-aia a apărut așa. Hai că cred că l omoară Ersin pe ăsta. Sau B, cine era under B? Hai B, slav. Bravo. Mamă. Oricum am văzut că îi trage direct în cap. Bă, polarul, bă. That's going to be them going back in towards the A bomb site. Gamble fac ăștia. Păi normal că e Gamble, că n-a văzut nimeni la B. Double setup here. 40 seconds left. Gives me on the one side of the crossfire, Demka on the other side, and they're just absolutely... Oh, that looked like he might have missed. Bravo, băieți. It's Ersin to get the headshot on Demka. I don't know what. No, default. They don't know that he's here already. He rotated so fast. I don't even blame them. They must have thought they'd stuck around on the other side. 1 versus 1 now, 20 seconds. Oh, the Molotov connects with him. He knows it's right down below. Bravo, It's such a close Ce frumos se joacă, ce meci românesc. Toate emoțiile. Fără emoții. No, nu toate emoțiile. Calculated. Da, full calculated ce aici de bun. Mă, când l-am văzut că sare așa, n-am văzut că și la tarmă, mă gândeam că a făcut asta cu sniperul. Dar se vede că au emoțiile cu a dat molotovul în junglă și ținea tot junglă. Vrea să se bage prin el. E bine că i-a tras. Nu, Jax. Când înainte să pună bomba, Exi n-a făcut bine, dar molo junglă. Dacă se lua, ținea tot junglă. Da, la ținut străia să vin mola. S-a pasitat spre con, mă. Păi și con ce treabă avea? Nu știu. Băi, ce nu contrazice pe rege, băi, frate, ești obraznic? Scuze. Oricum,
Am tradus ce zicea. Oare știe cineva și la farul să zică când e cineva bagi? Un băiat care are salariu doar să facă asta? Băi, calmați-vă, nu-l supărați pe rege. Să puneți intași cu morul Should be Monty able to retake this one. They have everything they need for it. Smokes and flashes going in. They're setting it up. A good little spray to get the headshot on the robot. They know where he is now. They're going to be able to trade him out. Gives me the one to pick up the kill. BTN and Cello. Bravo, Crăzna, bine că l-ai spus. Bravo, bine. Coming in. It might be falling the Bravo, bă! Da, bă, bun. Ai noștri, băi, că e gata, ce mai, că nu mai au timp. Find a way to win the round. Mamă, ce faci, băi, Boro, băi? Mamă, dar arata Boro ăsta să moară scenă. Trage ca mine cu sniperul Boro ăsta. Hai că se, în fapt nu știu. Oare cumpără? Nu au așa bani. Nu știu. Nu cumpără, nu o să cumpere. Are bro ăla atât. Starting to deliver. These rounds aren't pretty, but finally they're smiling. Ce rând ăștia, ești bun. Haide, băi! Doamne, ce meci frumos! The planet after they gave up round number 3 to essentially a full eco, but now I think it's fair to say they've stolen a few rounds away themselves. Vor fi ăștia Montepolo cu 10, dar joacă Macao. Mă rog, știi cum e? Cred că și Nexus forțează să joace acest Macao. Uite, au luat, a dat la armă și au luat. Mama, asta ar fi bine rău. Focus his efforts towards the B side of the map. De la claro. Hai cu spamul cu Nexus, băi, că se face 7-5, băi. Dacă e arunda asta. Kitchen ăla cu polar. Hai cu spamul, băi, cu Nexus. Da, să nu întrebe că e groasă să te ștea. Even if this ends up 7-5 in favor of Monty, Nexus could be walking out of this one thinking, my god, like this could have been so much worse. I think they're going to be quite excited, even with the 5 rounds. And like you said, the money for Monty. Deci vor ține boost în geama lui în leder, da? Mamă, dar aga de multe ori e full pe spate, ești bun. I'm so shocked that they weren't able to make more out of the lead that they had. It looked so rock solid. Chiar avea probleme cu spatele, mă rog, în care. That really is devastating for them. Certainly significant. Enough money to buy into the round. Speaking of which, ce nade i-au dat, bă. Coming to its logical conclusion. 45 seconds remaining. Mamă, 3B, bă. Splits looking likely. Waiting for the timing here, gonna get double peaked. Bravo. Definitely was gonna get traded either way. Mamă, dar mai la mașină se așteaptă niciodată. They still don't know about the MP9. Trebuie să se aștepte. Mai fi unul. Krasnal just biding his time, waiting for the right moment to strike Waro. Good shot, Vanessa, all preoccupied, looking for the AWP. That MP9 can sneak in a kill. Should be another round for Monty. Backup is coming. There's only 17 seconds. Ba nu stai, că era și bine viața lor. Nici n-am văzut că e bine viața aici. The bomb in a round like this one. You could see Cello spending a lot of time looking for it. Waro doing great work once. I-am găsit că e doar guță 1 la 3, nu înțelegeam de ce sare așa din... Am uitat de vis să mor. Yeah, that was a great, that was a triple setup at the B bomb site. A făcut turul ăsta două fraguri. Oricum era la pitit acolo, mă, era greu. Dacă ăla stătea ascuns, nu-l verificau niciodată. N-are nimic. Hai aici să dau o rundă bună aici, Cătălin. Să scoată o rundă din Joven. Deci mesaj pe WhatsApp, ăsta bine. Dă un mesaj pe WhatsApp, zic o rundă. Are telefonul luat. Știu. Era bine. Da, am încredere. Să descurc. Dar voi aveți acolo acces la ce? Doar la serverele, doar la inventar, cum ar fi atât, nu? Da. N-ai internet. Gen, nu poți să descarci nimic, nu poți să te joci workshop, nu poți să te joci nimic, nu? Workshop poți. A, dacă ai... Să le-ai instalate deja. A, da, să le-ai instalate, da. Nu te lasă mă la început să-ți instalezi și după aia scot netul? Cere înainte. Ce ai nevoie și îți bagă. Ah, ok. Da, băieți, am și o hartă făcută de un tovarăș de-al meu pe workshop, dacă puteți să... Îmi scoate pereții doar. Îmi scoate ușa pe cash. Iar e în bază, bă. Could play right over the smoke. Sees another one. Probably doesn't have to stick around. It is dangerous, but he's going to be back around the corner. Braga. Oh, just when he swapped to the grenade. I've seen that happen a couple of times. Some of the Nexus players, and this is one of them. Cello trying to do more work. Does he want to challenge Warrior here? I think he knows that he's down there, but it doesn't really matter. Good shot. Gizmi getting another one.
as a stand-in, he's been playing outrageously well, 12-6 at the moment. Yeah. All they have to do, doesn't matter if this game's pretty or not, they just need to get the win today in this best of one. Looks like the round is over. It would take something ungodly at this point from Sound. Don't go around the world. Off he goes. All right, Anders, take it away. He's playing for Henry. He wants to go the full distance. I mean, the bomb is back here. If ever there was a chance to win a 1 versus 4 with the Eagle, at least you need the bomb on the back, that's for sure. But Warrior is there. It's a good read. Looking for the headshot. He's going to get it. Has about 30 seconds. Try and do that 3 more times. I doubt if it's going to be the case. He's locked into the corner now. They get a double beacon. So 7-5 secured. Haidem. Side of Monty. Not bad. Bă, notă, acest side. Dacă se arunca acele cop, poate era o altă turnură a meciului. Probabil. Au avut din rucelor 3 vrăjitori. Au avut 2 fuleco de la runda aia. Da. Și cine o să fie cel care zice? E nevoie de pistoale, a? E Jax. Hai cu runda de pistoale, nu? Hai cum spam cu Nexus pentru runda de picioare. De picioare, runda de picioare. 7-7 la Frizicogi, bun! Pentru fanderi. Și acum Andu, a doua cea mai cunoscută replică din România. Spamul cu Nexus-ul, nu? Nu, au și noroc ăștia, ori. Au avut și noroc, au avut și soartă. Haide, bă, hai pistolele. Duale. Pentru făcuță. Bă, ăștia joacă în 4. Are 3 cu 7, hai un pic. Da, dar nu e la stand-in, stand-in e Gizmi ăla, 12 Not be down in the O2 bracket, but also fighting for some young so that he actually has time to join them. That's probably going to be pretty important here. Retake. Now the CT side for Nexus, we'll see if they can get some good shots. Atenție că s-a tras Chiriac. Mamă, da și l-am cap. He's just doing so much work right here. Mamă, vezi tancul mâncați și... O, dă cu ei, ești nebun! Bună. Haide, băi, că suntem, hai, băi, că sunt pe noi! Losable. Unlosable. Frumos, bravo. Dacă ești ca o altă echipă, nu spuneai asta. Ce încredere. Frumos. Bun, haide, mă! Uite-te pe live să vezi cum a zis losable, bătând din palme s-a oprit. Mă, că să-mi bește BTN, frate, e de bine. Nu, ce atât sim cu ea acolo. Ia vezi aici. Sol. Sol. I-a dat și lui în cap. Bravo! Bravo! Bă, mănânc! Some investment, PT50s and Deagles, but essentially an eco. Be buying up in the next round. See if they can cause any damage. BTN finds our first kill. Nice grenade as well. Zello. Hai, Cătăline, pe ei! Hai, de ce nu l-am pus cu Cobra? This is the kind of round they've been dreaming of for a while, right? Where they can finally take a deep breath. You're just getting kills. There's no real threat on the other side. Ei, haide, raga, bate din ei, că ești defender. Dacă ne jucam noi la LAN și țipam așa, știi ce auzi în căști, nu? Tibi, bă, dar vă rog că nu mai țipați, că... Ce aveți de vorbit când eu încerc să-l prind pe ăsta la A? Uite ce scrie Tudori 1 acolo. Hai cu stickerele deja! He's getting some of those early shots really Da, vă rog eu frumos. Băi, mai te rog eu mult de tot. Haide, băi. Ce bine, 7 în casă pe Miraj. Ne putem dori mai mult de atât. 13 runde, haide. Bravo, Guță. Lasă Adi. Îi se spune. Dă cu ei, mă, Guță, îi simte meciul ăsta, o dă cu ei. Bro, n-are chef. Da, pare că, nu știu. Dacă are chef. Mamă, și info aici, frumos. Pare că e român. Azi. Bro. Da. S-au făcut băieții aici cu SMG-urile. Foarte bine. Ești și Nexus, ai dat drumul la A-play? Oh, for Woro, he just thought about it, but didn't commit to the Oh, salut, Woro. Bă, sunt ăștia aici! S-au băgat de la B. Yeah. Push B, guys. Ah, nice idea. Gives him another chance now for Monty. I agree.
Gizmi got to be careful he doesn't fall victim to the same thing that his teammate did. He's looking for it. Bravo, Sound, bomba, Sound. Bine sunat, secunde vă bombați. Bravo, Guță. Asta amândoi, double pick. Ce pe ăsta? Like dacă ți s-a ridicat pe mână. În momentul ăsta. E safe, oricum nu cred că joacă runda. Unlosable. Are 19. Bravo, băi, hai, 8-7 Nexus. Monte locul 10 mondial, nu-s fraier, hai. Hai că l-a scrie pe chat. Bă, nu mai am chef. Ies după meciul ăsta. De până el. Că nu sunt profitabile. So yeah, nice shots from Demka. He kept them modest at least, but that's Nexus actually taking the lead now. E safe, bă. 7 locked in. Lost bonus accumulated. E bine, mă, 7, mă, frate, mă. I do think it's kind of a sick idea to not smoke the window, have 3 people challenge, but in truth, te uiți la Spirit, da, dar nu intra la toată meciul ăsta. Cum s-a auzit? He wasn't getting shot down by 3 people. It just seemed like there was some part of the plan wasn't quite there. They didn't smoke window, and I think it's because the reason they think locul 12, cum mă 12, erau 10? Au scăzut sau ce? Bă, dar nu s-o supăra, mă, Stelu, dacă mai zicem asta cu nuță? Nu, mă, nu, regele nuță, ce-ai? Concursul ăsta e regele nuță, OG 97, hai băieții! Haide bă, că e runda românilor! OG sunt tot 0-1? Nu știu. Da, au pierdut, i-au bătut Apex pe Ancient 13-5. Acum au 97 cu priz. Vedem cum stă Kito, 4 cu 11, ce bine că l-am pus ca noob. Da, bă, Guță, bă, bravo. Nuță, bravo. Bravo, Nuță. Nu, muri voi deodată. Mamă, l-a văzut Gizmi pe ăsta aici. Nu l-a auzit pe ăsta în short. Yeah, he's about to get shot at the back. Bravo, Sound. Sound, right position, right time. 3 versus 3 now. No plan. Are grenada. You're absolutely right. Grenada pe față. Lol, cred că vorul ăsta ce-a făcut Afrapolarul. Stop a minute to play around with here. And they've recovered an AK, they've got the AWP on war. I mean, there's a good reason why they could just wait it out. If Nexus get a little bit jumpy, if they're a little bit too aggressive in fighting, maybe you just find the kill. They're repositioned. Să nu moară Raga aici. Dacă Raga se ascunde să nu-l omoare ăsta cu sniper, e perfect. Perfect. Am mișcat perfect și Raga. Got all the utility here to make life really tricky for Monty, who is now finally trying to put the bomb down. BTN steps into it, but might have overstepped the mark there. Demka, he's really hitting shots now. He's up to 16 kills. He's actually top fragging on the team. As Krasnal will go down, it's Waro just repositioned, back turned towards the window, still able to get the kill and flash in the air. He can't see a thing. Sound goes down. That's a nice 3v3. Blinded himself there, unfortunately. Ce mă enervează, au pierdut 2 ori la eco aici, nebun. No, he was so blind, he just had to start shooting in the corner and just hope for the best. I doubt he had much to say about that situation regardless. Cred că a riscat și Gusta aici, a putea să fie mai pasiv după entry-ul ăla, to be honest. O să vină măcar și Raga să se bată cu ei de jos cumva, nu știu. And so that's them back in the driving seat here. Huge injection of cash, as now the CTs should be able to buy still, but it's going to be the second time I called from Monty. It's been quite a labored game for both teams. I don't think anyone's feeling particularly happy. Like it looks a little bit exhausting out there. Every round you think is locked in. You've got everything you need to work and bring it in your favor. It all seems to collapse. Demka, da, un pic overpick. Da, să țină doar palatul și ce venea praga de desubt, nu știu. Hai, domnule, ăștia asta. Yeah. So we'll let him cook, see what he can come up with. Buy comes through for Nexus. Prea emoțional, le-a și tras câteva runde, mă, îți dai seama că le-a tras câteva runde și o dă cu ei așa, na. E confidence acum, dar uneori confidence-ul nu ce vrei, te și bagă pe când nu vor. O să stea 3 pe A, acum cu ăsta în short, Guță la B. Ăla nu o să vină niciodată la B aici. Raga receiving all of that on the other side, but kind of keeping his cool back there. All the money just poured into this round for Nexus. Au cărat aici doar să iasă ăștia pe mid aici și să facă split-a. Nu arată atât de rău runda asta momentan. So they're going to be trying to crush this bomb site. Raga, he didn't commit to either one of those, and Waro there to pick him off. Urson, yeah, you're going to be dead every time, one way or another there. The A defense falling apart before it's even really put into play. No damage inflicted, 5 on 3.
CT utility is pretty much non-existent. They have got the AWP of Zello. He's pretty far removed from the equation, though. We've got poor old BTN back to the wall, painted in a corner. Da, uite aici, de exemplu, în situația asta, mi-ar fi plăcut să meargă B și să facă safe toți trei. Adică genul echipă de tier 1 asta ar fi făcut acum. Mergeau toți trei și făceau safe. Să-l vâneze toți acum pe el. Gizmiul ăsta nu se bage decât când ajunge la B. You've got TibiCretu coming in on the other side, like slowly but surely trying to even close the book on him. And they've got Krasnal making sure that he doesn't slip the net, defuse the bomb somehow. Keep your eye on the bomb. Yeah. You know what I mean? Like, you don't want to have that sort of thing. If he did somehow, like, get towards underpass, and then now he can move out of the A side. He can go join the boys now. He's confirmed he's in the back of the... I thought he hit that shot. Off. It looked like it. Not quite, and that's going to be a real difficult spot to find yourself in now. This is full eco territory. Yeah, I mean, for a lot of people, this, I don't know, it could be the first time that you're seeing Zello play, but this is kind of what you're in for. He's an exciting player. Da, la 10-8 se cumpără rău. So BTN, I was playing on a show bonus. Cât au bonus? BTN on my team. You got that Deagle shot at Inferno. I got, yeah. We were losing to Jimmy Banks. But everyone's talking about still. Deagle clip of the year. The highlight really for me. Yeah, 9-8. That's not the problem, it's the money. But it does mean we have a... Uite, runda trecută, de exemplu, când au făcut Guță pic la B, mi s-a părut că nu au avut neapărat un plan concret, adică n-aveau nici info cumva pe mid, de-aia ieșiseră pe mid. Acum nu cred că trebuia să facă raga B. Da, dar nu cred că, nu știu, n-au fost planul complet cumva. E Guță cu Zeusul, îl omoară pe ăsta Guță. Iau și bombă. Dacă nu mă rebi. Ia-le mă runda, nuță. Două. Oh, no! Ce fac? Mamă, ce rundă le luau acum. Dacă nu murea B. And War was standing their ground. S-au scos arme. Yeah, it really was. Da, dar nu vreau bani. It was the Zeus that nearly made the difference. Ma, bomba era în scurt, nu era în casă la asta. Da, era în scurt. Da, aia fugeau, n-ai văzut că aveau bombă. Avea un pic noroc, Guță, i-a omorat pe amândoi. Un glonț, ce? De fapt, nu, mai trebuie să tragă două glonțe, că nu i-a omorat cu glonț. Două. And it'll say 10-9. So the Danes are fighting back in one sense. And Monty are in the driving seat here. The 0-1 stage of the tournament. You do not want to go 0-2. Haide, bă, asta e runda. 3 lives in the Swiss system. Hai mă, Peluza. Hai Peluza cu spamul, băi. Hai Peluza cu spamul, că e groasă. E groasă. E nevoie de emoție. Really the absolute worst place to be in the tournament. But it can be recovered. We saw last week, Anders. Yes, from 0-2, bringing it all the way back. Haide, băi. To 3-2. Tears were shed after that. They deserved it. Yeah. Mamă, și inima cu speranță. Ce emoji. Understandably so. I was getting a little bit emotional watching that too. So it can be done. Can be done. Although it's not easy. Și-au făcut aici, dar... Omoară raga 1, omoară raga 1. Nu, că nu vede. Nu, am omorât unul deja. Nice. Ăla din under, oare? Nu, a murit mid. A murit lângă cont de pe cutie, mă. Dați un pic, chiar mă uitam pe YouTube. Bravo, bravo. That's what happened to him, and he's playing pretty reasonably. BTN, those Start this round is beautiful for NEXUS. It's what they need right now. Started to fall a bit too far behind. I say that, but Warrior and Demka again, they're the heavy hitters. 21 and 19 kills here. On either one of them, it's really sick what they're putting together. Back into a 3-3, even if Bro is very low on health. They're putting him on the bomb planting duty. Bravo, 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 băi, haide, băi! Hai noștri! Vedeți spamul! Mamă, dar zici că l-au omorât la mișto direct. Da, da, da. Dau ora asta să ai ca crezi că e polac sau ce? Probabil, nu știu. E nebun. Ua. Dar a sărit ca și zici că voia să se ducă în rampă, nu? Că să sară de polar. Haide, băi! Bravo, băi, nuță! Bine și peluza nexuniană! A, uite, un spart aici, a făcut double pick unde în balcon. Da, băi, am văzut că și... Ce se verifice cu un prime acolo? După ce l-au omorât pe ăla în smoke, să verifice să aibă info, să stai chill. Că au murit 2 din mid și de... Na, și mă default
Cam mai default rundă e 2 mid care lucrează și își vezi un site. Actually, that's not bad at all. Trying to see if they can find anything E un short, bomb is attempted here, but Demko and Krasnov start to fight back, and Cello finally missing a shot, and that makes it dangerous. They're right on top of him. I can't believe it. It looked like the early defense was good. They got the kill on Bro, who's just sacrificial ammo at this point. Every time they've been first, but on that, Monty just power their way through. They really do. Monty, the Mac 10s, the AK-47s. That's a chance there. The opening kill went in favor of Raga, but apart from that, they get run over. Yeah, one of the few times that we've seen Cello miss some of those really high pressure shots. 11-9 la OG, nice. Dar ce se joacă acolo, că începuse înainte și cumva... The do or die time as well. Zello, 21 kills, Raga, 14-14, BTN, 11-16, but... Disparge regalii, 20-9, let's go, Iuli. Gol. Și fi cu 20-15. Mamă, vezi că e pibat OG, ești nebun, e 12-9, cred. Sunt 4-2 și e... Ce scor are Chito? 6-5-13. Perfect. Și printe, ești nebun. Full W fără nimic. Cred că fac eco pentru ultima, 12-9, da mă, bravo bă, OG. Ce am, 29 cu 21 cu 9 regalii. Arta lui. Nu au avut molotov ceva aici, dacă le-ar fi dat un molotov ceva era mai ok, cred că mi-ai blocat un pic. Totul s-a rupt acolo, că a scăpat ăla în short. Dacă nu scăpa ăla în short, nu pierdeau runda niciodată. Nu erau săriți. Ăla din short a făcut 2 fraguri, cred. Turn back time and avoid that whole scenario because they've been a very, very different spot right now. If only they could turn back time, Anders. Hide. Yeah, that's a good point. If you could just go back and win the right Counter-Strike round. That's the first thing you do. Go back, choose that moment in time. Not trying to stop any historical disasters or anything. Just try to win the Counter-Strike with your new technology. Here we go. Zello, that's not bad at all. He can do it all. He's easy to find in the grocery store as well with the hair. Like he's got all the advantages right now. Like you're never gonna lose track of him. Oh, Raga, you're in trouble, my friend. Demka makes light work of him trying to claim some territory on the map. A response. S-a gândit că ăștia ăștia mulți mici se bagă peste, nu știu. Right now, 23 frags. Mamă, sunt doar ăștia cu pistoale aici, a? Ba, nu e și bine în junglă. De ce nu să fac stack aici, să țin armele pentru runda următoare? În caz de ceva. Really unexpected rounds here. Do they overlook this initial corner? They do, but not quite enough firepower there for Sound to stick the landing. But 2 M4s remain, and Waro and Krasno are tantalizingly low in terms of HP. Get it on the clock. First kill, I was going to say, might actually go in favor of the CTs now. Zello, this is the kind of round I think he can do something with Anders, especially if he gets the first kill like that. He denies the plant. It wasn't even one of the low HP players, and now he's onto something. The wallbang, look at how close he is both times to hitting it. What is he up to? Oh, the spray can't quite get, and Demka will take him down. I thought he was going to get it as well. He's got that kind of vibe about him right now. But yeah, you're right. It was a USP the second at the corner there. What a difference it would have been if it would have been a 5-7 instead. That's probably an instant headshot kill right there. The USP just not enough for the dink, unfortunately. So, huge step for Monty. Up to 12 rounds. They need one more. And they could send Nexus down in the O2 bracket and avoid that for themselves, which again is really the flavor of the day for them. Like that's what they're thinking about right now. Just keep the dream alive, keep it going. Hopefully Sanda Young can rejoin the team. It is. This is their do or die time. One more round could decide their fate. They're playing bravely. Bravo boy, OG 13-9. They are. Nice. In the middle. Pushing up aici la B2. Ați observat cum se decorează o armă avut în glanțele? Towards the kitchen, takes down Raga as they try and reclaim some control because they were all crunching the middle, but there's absolutely nobody there. Oh my god, this is a great play for Monty right now. This could be the round. Really could be, Anders. That bomb gets planted. They're in a lot of trouble. Demka backstab as well, but are they making it too complicated? Warren probably goes down here, but apparently he can hit that shot all day long. The AWP of Zello has been fantastic throughout this map. Ăla din kitchen așa mult. Da, să uite vorul ăsta în spate acum.
I-au dat smoke în spate sau și-a dat smoke? 4 versus 2. Nexus. Nu știu. Au dat ei că e smoke de la galben. But Demka's just cleared out the kitchen, so they know that no one's coming from there. They could plant the bomb, and they finally will. They've guessed the positions just from Demka checking out that part of the map. It's really smart. Waro gets the kill on BTN, and now it's Cello on his own everywhere. It's Bro getting one more kill at the end. He needed it 13-9. It's Monty without SDY able to win against Nexus. That is a huge headline for them. It really is. I think they were the favorites going into this one, but I'm paying attention. Like I see Nexus have got some great individuals there. Zello, he played like a superstar. Definitely a prospect for the future. Now, am Chito 080. Trebuie să faci sub 080. Although there were signs of life there, and it was pretty impressive. I don't think they'll be making it to the major from what I've seen thus far. Mamă, mă uităm la Spirit cu Astralis chat. Vă pun vot aici, la ce vreți să ne uităm, la ce ne uităm. Cloud9 versus Apex sau Mouse Extat. Mai joacă Nexus? Joacă mâine. Hai să vedem în funcție de rezultate ce se întâmplă. Stați un pic. Dați la refresh să vedem cu cine joacă mâine. Adică posibilele adversari. Deci au pierdut aici cu Monte, s-a jucat tot aici și acum joacă astea. Dar n-are treabă. N-are treabă asta, indiferent ce se întâmplă aici, nu se schimbă, nu? Joacă cu Guild Eagles mâine Nexus. Pe da, vezi că tu pui la 1-1. Duci la 1-1. Alea de 0-1 schimbai rezultatele de la 1-1. Sus la 1-0 trebuie să schimbi. La 0-1 trebuie să La schimbi. 1-0 asta aici? Da. Poate să fie și cu Prizi, Poate să fie și cu toate trei, poate. Da, deci nu se știe exact. Poate să fie și cu Prizi, poate să fie, depinde de... Mă rog, dar dacă bat favoritele... Cel mai probabil e Guild Eagles. Da, dacă bat favoritele, pică cu Guild Eagles. Poate să pice cu toate. Dacă, de exemplu, bate Ecstatic, poate să pice cu Pera. Asta ar fi cel mai bine, gen. Eu zic că Pera ăștia. Da. Eu așa, dacă cumva fac Ecstatic surpriza la Mouse. Dacă Apex fac surpriza, nu se schimbă nimic. Dacă Astralis fac surpriza, joacă cu Prizi. Da, acesta ar fi cel mai bine, să facă Ecstatic surpriza, să bată Spirit, Vitality și Cloud9, să joace cu Pera. Așa ar fi cel mai bine. Bă, cum e că Spirit nu joacă? Ba da, dar Spirit e meciul următor. Am așa un sentiment. Meciul următoarea serie de meciuri sunt astea două, Cloud9 cu Apex, la care o să ne uităm conform voturilor, și abia după ne uităm la Spirit cu Astralis. Spirit cu Astralis e după Cloud9 cu Apex. Da, două meciuri pierdute, da. Simt că se putea un pic. Da. Nu știu. Chiar se putea. Hai că ies să mă bag la meci, bă. Ciao, pa. Pa tuturor. Pa. Ciao. Pa, Messi, pa. Băi, salut, băieță. Am luat pe regale puncte acum, dar pe Voltor n-am luat puncte, mă. Aș ca prost cu Pera, n-am fost la... Aș ca prost cu Pera aici, O seară frumoasă vă urăm. Pa. Ciao. Și ne auzim mâine. Pa, ne auzim mâine, da. Mâine chat, deci mâine Nexus o să joace... Are și eu, pa, ciao. Ciao, Mihai. Deci mâine Nexus o să joace best of unurile astea de meciurile de 1-1 de mâine, care, mă rog, în funcție de rezultate, să vedem la început. Da, asta o să fie la început, deci mâine o să avem două best of unuri, deci o să avem pe GamerLegion și pe OG, sper să nu joace în același timp, să îi vedem pe amândoi. Și Nexus joacă de la 3. Și Nexus joace este 0-2. Sau de la 6. Nu, joacă de la 6. Mâine Nexus. Mâine o să vedem 2-0-uri și după 0-2-uri. Ba, nu, e în același timp și un 2-0 și un 0-2. E 1 cu 1. Da, mâine în funcție de rezultate poate să joace ori de la 3 ori de la 6. Sau mă rog, mai devreme, depinde cum se joacă pe stream. Bună victoria asta la UG cu Prizi să mor. Bine că i-a bătut pe ăștia, ești nebun. Surprinzător. Ce anume? E că surprinzător.
Nu au formă foarte bună OG, dar important e că i-au bătut. Mă rog, nici prizi ăștia nu sunt neapărat vreo lumină. Da, e întuneric și la ei pe stradă. N-au becuri. Da, asta e bună rău, Victoria. Păi și dacă joacă OG cu GamerLegion, există șansa să joace, cred că între ele, nu? Bă, nu prea văd. Uite, ăla e meci bun pentru OG. Uite, dacă bat... câștigă Cloud9. Dacă bat Apex, Astralis, Mouse și Vitality, poate să pice între ele, dar... În rest... Ia vezi cine taia cu Cloud9. Ce anume? Să bată ce Cloud9? Cloud9 și Spirit. Ia pune Cloud9 Spirit. Hai că favoritele. GamerLegion joacă cu ENS, OG cu Ecstatic. Au mecea bună OG aici. Da, dacă bate Ecstatic pe Mouse, cred că joacă cu Monte. Ba nu. S-a părut. Nu mă, dacă bat favoritele, bă, la GamerLegion cu ENS trebuie să o dea cu ei. Adică sunt echipă care să o dea. Nu mi se pare că e de nejucat. Adică na. Interviu bătână. They got in cruise control. It felt like a done deal, and they will be up in the game. Posters. Da. Also be the NEXUS. Mă duc să 2 secunde că nu mai pot fac pe mine și mă întorc și uite la interviu, da? Că o să fie cu bătână aici. Mamă, ce bine e acum. Da. Bine, stai ca și băut. Became the first Romanian team to make it through to the RMR. They could also be the first to make it to the major as well. BTN is leading the team, and I got, first of all, so much respect for you, the fact that 34 years old, still grinding, still playing, still achieving. Urâte astea, băi, James Banks ăsta, cum te cheamă pe tine. Urâte astea, adică cum adică 34 year old, still grinding. Ca și cum ce? 34 nu este o vârstă facilă pentru performanță în esports? Urâte, chat, urâte. Bă, bun, adică 34 years old, still grinding. Urâte. Mi se pare așa, un pic aruncate doar să scăp. Dar mă rog, nu mai contează, nu mai interesează dacă m-am spălat pe mâini. Your dream. So let's just start there. How much did that qualification mean to you? It meant a lot because, like in the past, our goal was to qualify for a minor. yeah. Which it was called back then. So right now, the RMR I think is kind of the same as the minor. Yeah. And watching the more experienced players close to my age, like Snappy, Carrigan, it fills me up, you know. And it's still possible. Age is nothing but a number when it comes to this. We've seen Roman go through, we've seen Muris go through. Some of the older guys can still get it done, and you are proof of that. I want to look through your open qualifier journey though, because you go out early to K10, right? And the first one, then we come on to the third one. OG's the one that takes you down. But on the fourth one, you get it done quite convincingly though. When you get to the fourth qualifier though, did you start to feel like, oh shit, this might not happen, like this could be the end? No, actually it was kind of the opposite. Really? Yeah. It was the last chance. Yeah, it was the last chance, but we feel like improving very much after the first qualifier. So after qualifier, we just improved a lot, and on the fourth one, we felt more comfortable than first 3. So you actually got more. Ce mă, Simple la Falcons Loan o lună de la Navi?
What? Unde, mă? Team Falcons bench Boros? Minus Boros plus Simple? Adică se joacă armă până la urmă? What? Simple will play as a substitute for Team Falcons set Blast Premier. Nu pot să cred. Frumos, un showdown frumos în care îl vedem pe Costică. Mamă, n-am văzut-o pe asta venind deloc, ești nebun. What? Nu mai poate, mă, nu mai poate. Vrea să o dea, ești nebun, vrea să o dea. Vă zic eu, nu mai poate, ești nebun la cap. Nu mai poate, nu mai poate. Vrea să se joace, gen. Dacă e groasă, dacă vrea, nu mai poate. Când e ăsta, mă, chat? 6 martie, chat. 6 martie, avem 6, 7, 8, 9, 10. 5 zile de counter, uite aici. Aici o să fie. Aici o să fie. O să joace și OG, și GamerLegion, și Spirit. O să joace și Regele. Simple, Cloud9, Monte, Heroic, Complexity. O să și de ăștia, Metiz, ăștia, Elevate, Nip, cu line-up nou cu Bamboleras, Imperial. Mare bani, cine? Bă, unexpected rău de tot, ești nebun. N-am mai cum să dăcăm la ce nouă, ca să nu joacă cu ruși în echipă. LOL. Câți bani au Falcons ăștia? Cum s-a ajuns în punctul ăsta, ești nebun? Trebuie să fim cârcotași, o fi vrut să joace la Navi și gen să... Și nu i-au fi dat ăștia bocanc? I-au zis nu ne interesează sau? Întreb, dacă știam, îl întrebam pe Mihai înainte, poate. Încă am un inside, da. Ziceți voi? E luni, da, e luni o lună, da. Cât ai, o lună sau ce? Eu, mă, cred că pur și simplu l-au luat pe Boros, n-aveau ăștia pe cine să ia și probabil l-au întrebat pe eu, aruncat lui Simple o întrebare așa la început, că oricum nu se joacă la Major, se joacă doar la Blast, atât. Adică e o lună lăun pentru că doar se antrenează de acum pentru Blast, probabil, atât, că i-a dat bench lui Boros. Hai că ce filme aveam și noi, că minus Boros plus Launix plus Darea și a venit direct Simple, ești nebun. Scoate meciul OG de pe ecran, nu scoatem când începe meciul, nu problemă. Nu, e loan la Falcons. Why join a team for a month which isn't the major? Păi n-avea cum să intre la nimeni la major, nu? Adică are sens, n-avea cum să intre la echipa la major, că nu-l acceptă nimeni, adică toți s-au calificat, vor să continue cu echipele care s-au calificat, nu? Dar după major e clar că se întoarce, adică e evident. Dar atenție că intră Rifler, adică nu armă. Asta dacă nu schimbă și pe Sampaios, dar nu cred, sincer. Adică nu cred că dacă era anunțat. E trecut ca substitut la Navi, nu are voie să joace pentru alte pe la Major oricum. Păi vedeți că Borosul ăla cred că a poziții bune, ești nebun la... E posibil și minus Sampaios, ziceți voi, mă, așa, dar n-am că Sampaios să-l joacă bine, mă, ce ai? Păi ce să, că n-ai, ce să înțelegi la ăștia? Nu, mă, ce ai, cum să-i dea Pocanul lui Sampaios, ești nebun, vezi că e mai bun Sampaios pe armă acum, pe AWPM punctul ăsta. Nu cred, mă, ce ai? Sunny, Sampaios,
What? Nu mai e bun. Bine, 1-11 nu e foc neapărat, dar tot stil, good player, ești, uite-l. Full verde, n-ai ce să-i zici. E acolo și face treaba. E o lună. Oare să fie asta un test dacă merge bine să-l cumpere? Bă, sincer, eu v-am tot zis că vorbim de Simple după Major, dar cumva unexpected rău de tot, gen nimeni nu cred că se aștepta. Nu cred că se aștepta nimeni, ești nebun. Wow. Ți-am trimis pe Steam. Stai că nu sunt pe contul meu. What? Ce mă? Și eu zic că nu mai are răbdare și că vrea să joace. Ce vrei mă când? Eu sunt sigur care se aștepta la Falcons? Pe ce e asta? Official statement regarding our sister roster. Following a disappointing result for the number qualifier, așa, we have decided that we will be moving Boros to bench position as we review our team. As part of our transparency to our fans, we have moved Boros to bench position for performance reasons as we look to rebalance the formation of our roster and move players into necessary correct roles and positions. This continues our commitment and focus for our long-term goals towards a major success in the late 2024 and 2025. Further, our assistant coach Rafael Feldman Asha will be leaving the Team Falcons at this time. We thank the both for their commitment to our team over the last year and we look forward to updating you all on what our permanent roster will look like for the ESL Pro League. We'll be announcing a player shortly who will be joining us alone for 1 month to cover the blessed... ok. As we review our team, deci cumva... Păi l-a băgat pe HLTV că l-au anunțat. Ce contează că deja l-a băgat? E relevant și dacă nu-l băga și dacă îl băga, l-au anunțat ăștia gen oficial că joacă cu el la următorul concurs. Bă, sincer, n-ar fi exclus dacă vrea, adică n-ar fi exclus să se facă un proiect cu, mamă, dar cum ar fi Zonic Coach? Mamă, vezi că ar fi periculoasă echipa asta, ești nebun. Simple, Magis și Zonic Coach. Mamă. Wow, unexpected rău de tot, ești nebun, dar de ce n-apare ăsta? Era mai jos cumva, dar nu... Nu, asta e Team Falcon și asta e Falcon Esports, ok. Ok. Și Snappy, gălă, bun, da, nu știu ce să zic. Îți dai seama că Simple peste Sampires, din feră câte joacă Sampires? Da, nu știu. Bă, oricum nu cred că îl dau afară pe Sampires, adică... Nu cred, to be honest, că îl dau afară pe Sampires. Adică, nu îl dai afară pe Sampires, că ai dat o căruță de bani pe el. Bine, nu că ar fi neapărat banii o problemă la Falcons, dar... Nu știu, just saying. Mamă, o să fie show oricum, o să fie show, ești nebun. Ăștia joacă Mirage, Cloud9 cu ăștia, cu Apex. Ăștia pe ce strum pe stream-ul main și Spirit cu ăștia tot pe stream-ul main, ok. Că bag... Am băgat stream-ul aici. Am un Simple la Falcons o lună. Cred că primește ceva pe luna aia în loan. Depinde, că depinde cum se înțeleg echipele, că poate să le plătească în Navi salariu, cum ar veni. Simple tweet, yeah. That was quick, thank you not for opportunity, let's see what happens next. Contarea mutării minus Sampires plus Simple 8 minus Boros. Boros rămâne minus, nu mai discutăm. Plus Nicola Falcons de la G2. Zici că se mută de tot la Falcons, mă, și că a luat așa ușor? Zici că a plecat Ronaldo la Al Nassr?
Simple, Nico, Magi, Sampaio și încă cineva cu Zoni Coach. Zici tu că vine Nico până la urmă? Ce să zic, îi pun Arabie mantie de aia în cap. Bă, a început meciul, mă, și nici n-am văzut, ești nebun. 1 month. How much you reckon? You know, it's going to be crazy numbers for 1 month of Simple's time. I don't know. That would be a good question. I think those are numbers we don't normally get the information on, unfortunately. I'd love to know, unfortunately. Bă, cred că s-a dus giveaway-ul, bă, chat. Right now, the numbers are favoring Apex significantly. So USPs chopped away. Da, s-a dus giveaway-ul, am uitat să vă anunț. I'm very surprised. Am luat cu meciul lui Nexus și am uitat să vă anunț. I think I follow the same vein as the desk. I didn't think Mirage is going to be an option. I think you got to be very happy if you're Apex, like just looking at obviously the track record of 3 losses. Nico și are noi contractul. Da, nu știu ce să zic, nici eu nu cred că dacă a rămas acolo. Bine, de fapt la Nico problema a fost concursurile și sloturile și cum ăștia au sloturi peste tot. De-aia zici și el că porul de la nave și nici nu se schimbe. Da, unexpected rău de tot oricum. Wow. Anubis, Ancient, those are 2 maps that I thought might come up, Inferno, but we got Mirage. We're da, nu știu, mă trage pe Twitter cât costă loan-ul ăsta. Nu știu dacă costă loan-ul neapărat. Adică nu știu dacă costă loan-ul în punctul ăsta, adică... Sure. Well, we've seen Boomich bust out some special moments, but yeah, overall, the lack of Opera, I think, has at some points for Cloud9 been a real weakness that we've been able to see play out in real time in their matches. Poate să-i plătească salariu, da. Poate să nu-i plătească salariu, poate să-i plătească Navi, poate nici n-are, depinde cum s-a înțeles cu Navi, nu știu, discut, na. Could be under a little bit more pressure, but he's using it well. Sticko with Nu așa a fost și la Regalie prima dată loan? Nu, la Regalie a fost... De fapt n-a fost loan, că Regalie... Ba, de fapt, ba da, tot loan a fost. Mi se pare că încă era sub contract cu Copenhagen Flames. And Boomich is going to dive out because of the utility, changing his position, and now the bomb comes leaping into the A-bomb site, carried by Sassanito. This puts so much pressure on Hobbit. Boomich got spotted and forced behind Molotov and utility. Sticko makes his way out, bomb is being planted, there's the jump up, double peek. And now just Mac-10s. Yeah, now Mac-10s. Electronic tries to get through Murder Hole, and that Mac-10 can be so potent when given a position like that. Knock takes out Electronic. Down to 3 players for Cloud9's retake, but the Mac-10s are absolutely destroying them. It's Boomich caught crossing into the bomb site by Knock. And 3-0 Apex get the work done with the Mac-10. Nu știu dacă e permanent, mă. Adică nu știu dacă e permanent. Trebuie să vedem ce se întâmplă după luna asta, după Major. V-am spus că după Major e excluzia de orice, de toate astea. Oare ce apă ăsta Navi l-au vrut și GamerLegion Hero X și ce mai era acolo? Nu, cred că alea sunt echipele din grupă de la ăia sau nu știu care e faza. Cred că sunt grupe la Showdown și cred că echipele alea sunt în grupă cu Falcons. Cred. Cred că de-aia au pus mimul ăla, nu? Apărător Novan, ce a apărat penalti sau ce? So just down to pistols here, not the start Cloud9 would have been searching for, with the risk of letting Mirage through. And I think there's a bigger story around Cloud9, you know, in this RMR, which nu e single elimination bracket acum, văd. Nevermind, nu știu. Nu știu atunci care e faza. Știe meciurile sau nu știu care e faza. Sunt curios cum o să joace Simple, to be honest. Chiar sunt curios. Mamă, ce unexpected a fost asta, incredibil. Cine a luat pe FNL de nu mai joacă la Navi Junior? Bă, eu știu că nu mai joacă la ei, nu că l-a luat altcineva. Nu știu dacă joacă la așa, dar nu l-am mai văzut pe stream. Mă gândesc că dacă era să joace la alții... Ar fi ce cu Spirit se arunce direct. Depinde dacă pică pe același bracket. Depinde cum joacă și... De ce nu-i dă lumea lui hate, lui Cloud9 cum îi dau la Navi? Bro,
Nu mai dă hate lui Navi pentru că joacă un jucător român la Navi și au oamenii așteptări foarte mari, atât tot. La CLANUL au fost niște așteptări și a dat lumea că seama că au, deși au potențial, probabil, da, nu o să funcționeze sau nu funcționează echipa în line-up ăsta și îi lasă pace, îți dai seama. Nici o altă echipă oricum nu primește hate în halul ăsta, adică indiferent de rezultate. Că lumea nu e atentă la rezultatele pe ansamblu, judecă doar, na, echipa pe care o susțin sau pretind că o susțin. Okay, yeah. And needs real treatment. And that's what we're witnessing here. Stiko coming out of Palace, breaks through Hobbit. The defense of Cloud9 not holding water. The flood of Apex players rushing through into the A bomb site. But there's the Band-Aid. They cover up the play. And a 2v2 established off those kills. So now it's about the retake attempt. And it's Boomich for the op. At the moment, here's a reload of Sassanito. That's Salcu. He's got a second play. He knows where that Sassanito move went. And it's towards jungle. He can call that to Perfecto. Perfecto makes noise, jumping down into middle, so Sassanito has to worry about connector and CT, and he realizes this is an uncomfortable spot. He has to somehow turn these into 1v1 fights, and they know exactly where he is. Ce le faci, Bumici? Ce greșeală aici oricum. I can't believe Apex lost this. Yeah, me neither. It felt like they had like a 5-on-3, 5-on-2 and control. Ce rundă au pierdut aici, lol. I actually think that 2v2 was played really. Bă, din punctul meu de vedere, eu sper tot sfârșitul ca NEXUS, chiar dacă pierde aici 3-0, chiar dacă mai bat sau ceva, să se tot califice la asta, că asta e important. Trebuie să prindă experiență și GamerLegion a pierdut, frate, 0-3 prima dată când au ieșit la RMR. După la următorul RMR s-au calificat și după, na, tot cam s-au calificat după și la următorul. E greu, frate, e greu, adică chiar e greu. Sunt jucători care sunt obișnuiți să joace cu presiunea asta la nivelul ăsta constant. E foarte greu. Sper să se mai califice, sper să, nu știu, să-i ajute, să poate să mai prindă un sponsor 2, gen să poată să susțină un coach, un analist, adică să aibă mai mult depth cumva în stratbook, adică să fie mai multe chestii, mai multe detalii puse la punct, mai multe, na. Iar e, na, repet, mi se pare, și nu mi se pare că lumea nici n-a reacționat așa, că erau câțiva care mai ziceau că nu, că d-alea, că așa, dar eu mi-am înțeles că sunt super underdogi în concursul ăsta. Acum să vedem mâine la 0-2 ce joacă. În funcție de rezultate, știi mâine ce joacă. Dacă va juca bine Simple la Falcons, nu știu. Nu știu. Când o joace Falcons, e pauză, cred că o săptămână după astea, mă, chat. După rămărâurile astea o să fie pauză destul de... O să fie o pauză câteva zile. Gen asta termină pe 24. O să fie pauză cam 2 săptămâni, cred. Cam 2 săptămâni. Navi de ce nu joacă la Blast, s-au calificat, mă. La showdown-ul aia, cum ar veni, nu știu cum să explic. Sunt cu resturile de echipe care nu s-au calificat. O să vă explic după meciul ăsta care e faza cu Blast-ul ăla. Poate nu s-am spus ca să înțelegeți. La Blast-ul ăla care a fost la începutul anului, unde Navi au bătut tot, i-au bătut de 2 ori pe G2, câștigătoarele din fiecare grupă, plus încă alte 2 echipe, se duc direct la finala de la Londra. Finala de la Londra care e în iunie. Navi au câștigat toți și sunt deja acolo. Echipele care nu s-au calificat din grupă la concursul ăla, plus alte echipe locale, se duc la concursul ăsta, care e un concurs mai mic și care trimite doar 2 echipe tot la finala aia din Londra, înțelegi? Adică n-a deja la finala mare, adică cine câștigă la concursul ăsta la showdown se duc acolo. Dar cum ar fi să câștige Falcons cu Simple și să se ducă la finala din iunie? Cum, ce face? Joacă versus Navi? Bine, de fapt, oricum e lună, adică nu se știe ce se va întâmpla. And I think when he had that hiatus away where he kind of left the top tier of Counter-Strike, had spent so many years in the likes of G2 and FaZe, sort of in the early 2016 to sort of 2018, and when he didn't have those options anymore, he realized, depinde, vedem, nu știu ce să zic. Au firepower, Simple poate să ia decizii bune, na, vedem. Trebuie să vedem, nu știm, nu am nicio idee cum o să joace. Dar o să aibă poziții bune, adică ar trebui să facă fraguri Simple. Că Boros ăla avea poziții bune. Adică cel puțin pe Mirage acolo am văzut, juca short, juca alea, adică nu avea poziții nașpa, să zic că...
It really is. They got Avea so much poziții money de... built up. Na. I mean, look at Nock, for Să example. se bată cu ei cum ar veni. 10K right there for Nock. And I mean, if this is a clean round, it's going to build up even further. Plus că el cred că o să și ia acum ce rămâne, știi? Adică asta dacă nu cumva plănuiesc să-l țină permanent, știi? Dacă ești bench mai primești de același salariu, depinde cum s-a înțeles cu organizația, nu știu. Depinde de contract, depinde de mai multe chestii. Nu știu, depinde de... Dragging his Oppo, or rather his M4 over towards this B-bomb site. Ready for an inevitable attack. It's a really good job from Sense as well. De la nim nu cred, eu nu cred că l-au căutat vrei pe FNL, cred că pur și simplu n-au fost mulțumiți Navi Junior de el, habar n-am, nu știu. Adică nu știu, n-am nicio informație care s-ar duce la altă echipă. Am văzut că au jucat fără el, dar... Jacob doesn't check it as hard as he would have liked. Yeah, Axel gets away with one there, doesn't he? 45 seconds left. Nock with the bomb crosses. Da, la Simple oricum e relevant salariul, ce aveți, are bani. Simple e aranjat financiar cu viață, nu mai e de bani. It's Sense lurking, staying in the shadows, and Nock finally able to take out Bumich. Drops into the sandwich though, and that's the bomb down. It comes to kills, and Cloud9 walk out on top. I can't believe they step up in this round. Yeah, that one got away from Dacă ar fi să revină Simple la Navi, pe cine crezi că ar locui? Depinde, mă, nu știu, depinde de ce poziții, depinde de mai multe chestii. Dar ca arme, gen ca roluri așa de arme, nu știu, mă gândesc că unul dintre el și mei, adică nu văd că ți-ar ia locul lui Bit, de exemplu, ca poziție, sau lui Alexi, sau, dar nu știu ce să zic. Nu știu, mie mi se pare cumva improbabil un pic să se întoarcă Simple la Navi, dacă nu revine armă, mai ales și-a gândit Blade, știi, adică așa acum n-ai de unde să știi, depinde de mai mulți factori. O să vedem. O să vedem. Trebuie să vedem, momentan nu știu dacă rămân la Falcons, nu știu, am spus multe variante. Nici la Falcons nu mă așteptam să joace. Eu mă așteptam să stea pe spate de tot, dar aparent... Mă rog, la Major clar nu joacă, dacă nu cumva se întâmplă ceva, dar nu cred. Nade blows open the smoke at CT and Axel in the rotation is short-lived. Are 6 milioane de euro avere. Dai seama că mai contează 10.000, 20.000 plus minus la salariu. The pacing and aggression that Apex have opened this map with is so overwhelming. They're not giving Cloud9 any time to think, any time to rotate. Oh, there goes the op as well. No scope doesn't land. But man, they are just running over this defense at the A bomb site. Oh, it's just so awful for Cloud9 at the moment. That's just a sick call from Apex. They are outmatching Cloud9 on firepower, and it's simple calls but effective finishes. You get to see it again. Great utility being used up. A sea of flames put in towards the site, and it burns away Hobbit and Electronic. They lose the op because Bumich was too far committed. Perfecto hanging around in the open, and no man's land is caught. Even look at Axel on CT spawn stairs. He's going to blow open the smoke in CT spawn and gets blinded right as he throws the grenade, and then he's the one exposed. So it works against him. His own move. Now, because Cloud9 won that lower investment round just previously, they have plenty of money for a buy here. Op in the Atenție. hands of Bumich again. It's Hobbit who's stuck on the MP9, but they've got rifles around it. But still scrambling to figure out how to stop this suffocating attack. Presupun prin absurd că pleacă mai doar avem de vrea să vezi. Apex just trying to get a read of what Cloud9 might have purchased in a round like this because it has been so back and forth. Să se bată la trofee, știi? Adică să fie acolo top 4, top 5, top 6, adică echipe care pot să bată orice altă echipă. Dar n-ai unde să te analizezi. Sunt multe variații de chestii care se pot întâmpla, adică nu mai zic nu la nimic. Ce e clar că n-a venit să se schimbe până la Major, că nu e, decât dacă se întâmplă ceva medical sau așa, sau vreo urgență, ceva neprevăzut. Uite, până nou ăsta. Dar după, n-a mea, cine s-ar fi gândit că o să-și facă nave echipă internațională? Că n-ai, ce se întâmplă acolo, de ce contracte, ce de-alea, ce... O să vedem. How much do they want to pick this up on Electronic? They know he's the only defender there for the moment. It's Sense to try and clear him out as he works his way into the bomb site. His sense is tingling. Willie checks the bench. He gets out towards default. Bomb is going back to the A bomb site itself, and Electronic, it's an uncomfortable spot to be in because you know people were just inside the B bomb site a moment ago, but are they still there? If Electronic makes any footsteps, they're in trouble. Good pounce from Satsunito. Electronic actually won that fight against Sense and moved out of default. Electronic's patience pays off.
And now thinking about the murder hole. Assassinita was last detected around jungle, around the murder hole, so Electronic can't go through it. This is essentially a 1v2 though. I don't know if Cloud9 can really challenge for this. The kit is on Electronic as well. Yeah, and Electronic can't get there. He can't go through murder hole, and he's too late to wrap through CT spawn, and he's just going to go down for free. And now the AWP ain't going to survive either. Yeah, Hobbit has to run back. The best case scenario is he gets deep in towards CT. Okay, they give it up. They're content with the win, so Hobbit will survive, but that's a 7th round for Apex. Și dat e că simplu l-am vrut la Cloud9 că sunt 4 ruși, dar cu tei a jucat atâția la navi. Păi da, mă, dar n-a fost, nu era războiul ăla gen. Adică voi trebuie să vă gândiți că e și războiul care a intrat în ecuație la Simple, că înainte de război ce treabă avea el cu rușii sau așa, dar după ce s-a întâmplat războiul ăla, ați zis că el militând pentru pace, pentru, na, împotriva războiului, nu? Na. Hai zi-mi că îi urăște pe ăștia de la navi sau așa, că probabil le apreciază ca jucători, dar... Yeah, living the dream. Apex. I thought they was dead, to be honest. Wow, ce surpriză, bă. Because when they lost Kicksan, I thought it was the end of it all. JL's gone, Kuben's gone. Like, what are you gonna do? You're ready to wrap it up? It's like, where's the leadership now? And somehow they stay competitive. You know, this is really good. Hobbit CZ. I don't think we're going to get a commitment out of this. Apex is just giving up the game of how many AKs are chilling on that ramp. Actually, they do challenge right through it. That might have been a mistake. Boomich has an op still. That was saved from the previous round. And I am surprised to see Apex challenge that heavily, and they've paid the price for it. O să fie show total shuffle-ul ăsta post-major, to be honest. Who knows? Nu, mă, n-are treabă cum, ce, n-are treabă, crezi că nu știe ce potențial au perfect Electronic Boomich ăștia. N-are treabă. E politic, e politică treaba. Că n-a zis că nu s-ar juca, adică probabil dacă ar fi 3 ucrainieni și 2 ruși, probabil s-ar juca, mă gândesc, știi? Dar a zis că nu o să joace cu o echipă care are 4 ruși sau chestii de asta a zis el. Asta a zis, știi? N-a zis că nu s-ar juca cu o parte din ei, știi? And the price is paid. Apex, it's a heavy one. Yeah, that time they shut it down. Apex gave away the game a little bit earlier. Remember, they busted through that smoke a couple rounds back to overrun Cloud9's defense, so they were well prepared. Bă, ideea e că are sens ce fac și Falcons ăștia, în ideea în care, pana mea, evaluează opțiunile, o să-l vadă și pe Simple dacă e ok, dacă nu e ok, care-i treaba, de seara le evaluează zonic. În același timp păstrează un core de jucători bun și în caz de ceva, în cazul în care apare jucători bun pe market, poate să îl ia, da, de seara că expiră lui Simple loan-ul, gen, se întoarce la Navi, iau alt jucător. Na. Zice că ies la NIP ca star player, nu știu. Trebuie să vedem, nu știu ce se întâmplă la NIP. Cred că și NIP ăștia așteaptă major-ul, sincer, să-și facă o echipă. Au luat acum pentru Blast pe cineva, gen, au dat un line-up la Blast Showdown, dar cred că așteaptă și ei major-ul să vadă ce se întâmplă, contracte și chestii, știi? It's a question of whether Cloud9 can stabilize. We still haven't seen that quite yet. We haven't seen a very convincing CT round out of them. Ooh. Boomich didn't know his own strength, overthrows the underhand grenade, and it's a confident peek from Hobbit. Oricum sunt bine Apex din punctul meu de vedere. Deci se pare că ăștia Cloud9 ăștia joacă în funcție de cum joacă orice echipă, ești nebun. Ei dacă joci, uite cum joacă Apex ăștia un pic mai agresiv așa pe Tero acum, joacă și ei agresiv. Dacă joacă cu Virtus Pro, ia uită Dumnezeu pe hartă, ești nebun. Dar nu e rău ce au făcut Falcons aici, și un pic de fanbase să-ți dai seama și așa, plus că îți seara că îl iau pe Simple, o să țină toată lumea echipa aia datorită lui, adică... Jacob just has the AK. Sticker throws out that window smoke. Nu știu, trebuie să vedem orice ai. O să fie barf oricum de urmărit, adică avem drepturi, ne uităm la Blast, adică nu vă faceți problemă. Nu vă faceți probleme că la Blast o să fim acolo. It's hard to see how they pull this one back. Yeah, Jacob can't really be part of the attack. He wants to prevent anyone from lurking up catwalk. He wants to try and find a cheeky little timing on someone rotating around. Te pup, Mulinel, te pup. Te pup viața. Vezi că ai dat new type sub de la de dai €1 în fiecare lună. Ai de grijă ce bifezi pe acolo. Ai rostit și Boros? Nu neapărat, că o să gheabă echipa de asta de tier 2, cred.
trăgaci așa, știi, entry sau așa. Dar nu știe să ia decizii, nu cred că înțelege micro-macro prea multe. And bolster this B defense. Bomb is down in the apartments, and so is their chances. They're going to fall back and save. Yeah, finally money is a concern as well. So Sticko is going to be happy to save the AK. Dar problema la Boros știi care e? Că țin de și acum că i-au declarat după ce l-au păstrat în echipă, care oricum l-au păstrat că era arab, să fim serioși și ești nebun că nu recomanda neapărat ceva, că toată lumea l-a criticat că lua decizii proaste în joc și că așa, dar ei au declarat că au fost la un moment dat niște vești astea cum că că n-ar fi foarte serios el așa, n-ar fi prea profesionist ca jucător și acum mă gândesc că dacă se și știe că aruncă runde și că nici așa profesionist, ar putea să fie un pic derby să-l ia unii sau alții, sau vedem. Cloud9 success as they can. 8-4 would be fantastic for Apex. Obviously, coaches love to go for timeouts in these situations. You got that tattered by Jason. You can come up with a few ideas, right? Yeah, few ideas. Make sure you don't come into it play it standard. And Electronic very vocal. I'm sure a player like Electronic is probably very frustrated about the current conditions of Cloud9. Coming out of Na'Vi and going into a Cloud9 team that looked like it was going to be a world beater and didn't prove to be the team that he thought it would be. You know, Shiro leaves. Axel is not performing anywhere near the Axel we've seen in CSGO. Now you got a really tough team. Vreți să facă Na'Vi echipă de vorbitori de rusă? Dacă ai zis că Gel mai știe rusă, să aducă un nivel care vorbește rusă și mi-e un ochi de simplu? I don't know, man. Nu știu ce să zic. Pare că nu, adică din moment ce au făcut schimbarea asta, cred că vor să meargă full internațional din punctul de vedere. Acum nu, să vedem. Nu s-a îndor full am best timp, hai să fim serioși, nu știu ce să zic, mă, frate. Nu știu ce să zic. Par grup unit așa Na'Vi acum, nu știu ce să zic, nu cred că... Nu păreau foarte foc cu Simple în echipă, adică... Nu neapărat foc ca și individual, adică mood în sine, nu știu. Mi-aduc cam de finala de la Pro League, aia gen n-are nimeni cum să mi scoată din cap ce s-a întâmplat acolo. A fost dureros de privit din punctul meu de vedere. Ce le faci, Bumici? Le-ai tu 1 la 3. Which has to go for it. Last round of this half gets onto the defuse. This is the only way he wins this. Nevermind. Uite ce trage nou cu ăsta, bă. Big shot from Nock denies the defuse and Apex leave the half with 8. Pentru ce o lună? Pentru un concurs, nu știu. Ca să nu-l împrumute doar. De fapt, bă, știi care e treaba? Că și asta e, că puteau să zică că îl împrumută doar pentru Blast Showdown. Dar ce mai joacă ea într-o lună de la un împrumutat mai mult? Chance to stick that diffuse inside the smoke. No, mi se pare că nu e nimeni peste Donk în momentul de față individual. Doar că Zivu are glimpsuri așa, gen. 8-4, that's a fantastic half from Apex, and they just overwhelmed Cloud9. You were asking the question just mere moments ago. Da, nu știu, eu îmi doresc tot sufletul ca Na'Vi să rămână în gen așa și pentru al doilea major, știi? Gen, adică să judeci echipa asta cu un an împreună și să vezi ce care-i treaba. Acum, nu, doar Dumnezeu știe ce se va întâmpla și doar ei, gen, știu care-i faza și care-i treaba în echipa acolo. Nu l-am întrebat niciodată cum e hai chestia asta, gen, bă, care-i faza sau așa, nu... It's not on me. S-a întâmplat finala Pro League? O, să te uiți că e pe live finala, gen, caută Na'Vi vs Mouse și să te uiți acolo la niște reacții puternice, de-aia zic că nu știu ce să zic de... Does not have Kevlar. Utility used already. Hobbit's coming through the underpass. Look up towards short. No one peeking. No one looking down upon him. Happy to hold from the sights. Păi ce să pregătească? Nu să se pregătească Falcons ăștia, gen, că... Gândiți-vă că Blast Showdown ăla e pe 6 și iau acum 11 zile cu... Mă rog, 11 zile... Stai că luna asta n-are 31 acum, se termină asta pe 24. Se termină asta sâmbătă, după duminică, încă o săptămână liberă și începe la miercuri. Deci au vreo 8 zile plus... Na. Au 2 săptămâni, mă, plus concursul ăla care ține o săptămână și el, vai, ce vrei. Deci dacă Na'Vi se califică din Legends direct pe scenă și ajung în semifinale, perfect. Da, ar fi bine, da.
Dar trebuie să vedem după grupa asta dacă o să fie Legend sau nu. Ce păreai de un regali la NIP dacă se bagă bani? Bă, uite, aș ca bine regaliați, dar mi se pare că are potențial, dar nu știu ce, nu a avut echipă și așa, adică era altfel, arăta altfel și el ca jucător cu Flames în echipă. Acum trage Heavy God ăla, dar nu știu ce să zic de toată echipa așa, parcă nu... Bă, MVP-ul calculează MVP-uri, locul întâi e calculat în funcție de importanța concursurilor, că de asta, da. Close pistol round, but well won from Cloud9. Now a chance to build up the idyllic start into the second half. Cloud9 with Galil's and AK-47 straight away. There's investment in this round from Apex. Not everything. Not a whole lot of utility. Some players are thrown nearly everything. More into it than others. Knock obviously staying on 1000 Ce a putut face spre Lau? Bă, era bine dacă îl lăsau pe Lau atunci, era bine, ești nebun. Învățam multe de la Snappy, să mor. Cumva a avut și Keenan, dar o să vină, mă, și cred că și șansa lui Lau la un moment dat. Trebuie să, nu știu, să mai ridice el un pic de tot nivelul, să mai astea, dar din câte am înțeles, îl antrenează ca lumea ca să stat acolo și are grijă de el, adică îl pune să uite la 2-3 demuri pe zi, să bage, să dale, acum n-am, sperăm că și face toate chestiile astea. E încă tânăr, adică nu trebuie să ajungă la 20 de ani la tier 1, poate să ajungă și la 22 și la 23. Through the underpass, he's just watching for that B push. Stico is still patient. A zis prin înainte vence la OG că regalii s-ar potrivi la NIP, mai ales că... Bă, pana, NIP, vorbim de alți bani. Bine, nu că OG n-ar avea bani, cu OG au echipă gravă de tot așa, au sponsori puternici, dar NIP, cred că vor și să reinvestească. Acum, nu știu, depinde ce planuri au și ăia, depinde ce... Apar n-am. Bă, trebuie să ne uităm și la interviul ăla cu BTM, că ne-am luat cu Simple la Falcon și n-am continuat interviul, chat. Preferably 2 kills from this position, but no damage is done after the fact, and now the rifle's at range and the MAC-10 close up. They all do their work. Yeah, a great work from Axel, selling out more presence than was really there. Stico was very patient. Now he'll start his flank around T-spawn. Mai că la unul mai la Brady Bench. Just up in Palace, and Apex did throw a lot of cash into N-are o treabă ce ai, să întrează cu ei de... O să ultima săptămână să antrenat cu el ce ai. A postat Harumi ăla, dar nu are sens, a aberat. A pus pe Telegram și unde a pus. Yeah, bail out. Nice shot though. Yeah, it is a great shot. Da. Vei vedea Astralis de Simple peste Dong Rifle la ofensivă, no. Stai, Forniu, nu văd că Simple e bun, dar mi se pare că Simple o să fie, nu știu cum să vă explic acum la CS2, ca să fac comparație ca și jucător așa, îl văd, nu știu, un Nico poate, gen la modul ăsta, știi, adică un stil ăsta de... Bun, dar nu la nivelul ăsta, foc, adică... Bar n-am. To be honest, I just apparently have a low opinion of your reading capabilities. It's a fair assumption, really. You know, when there's numbers involved, not my strongest suit, I would say. Yeah. Never do Maz live on stream. That's I think Machine said that one day, many years ago. What's the basic tenet of being on live broadcast? It's like never ever do Maz, unless you're good at it. We're just on pistols now for Apex. Also, a little Zeus there for sense. Always worth noting that, especially these days. Jacob cut through in the underpass. Axel. Just the patient roll again of underpass holding B pushes. At this point, if you're Axel, you almost if you get put in a boring position like this on a default, you almost have to accept it. You know, it's like you haven't been playing well enough to do anything else over the recent months. It's been very disappointing. Seeing the transition of Axel from CSGO into CS2 hasn't handled it as well as some. We've seen our fair share of struggles as well with top players. Obviously, Nico, which is why we were so excited to see him bounce back a little bit in the first group. But yeah, Exile's had a tough time of it for sure. Haven't yet seen his rebound. I mean, people are comparing him to Breeze. Oh, electronic dinked. Oh, the Zeus attempt from Sansa. I love it, but maybe just finish him off with a USP. Yep, second headshot in. Electronic will die eventually. That is
An awkward fight, and another kill for Knock on the Deagle. Stika overrun at the bench. An AK-47 is a lovely save for Sense. Yeah, that's perfect. Exactly all you need. So bomb's gonna get planted, and it will be that 8-7 that you mentioned. 8-7. I'm glad it happened. It panned out that way. Your crystal ball works. It does. But an AK-47 is a good find for Sense, so he'll just chill here. No hunt from Cloud9. Don't want to risk any more of these weapons. Yeah. And then in the next round, we'll see what Apex can scrounge together for a buy. Yeah, it'll be a very good buy, you'd imagine, given the money left over now. I can't be the only one that is currently getting kind of surprised and caught off guard by the Zeus recharge sound in games. I'm just not quite used to it yet. Okay. Sometimes just hear like, in the middle of the game, and I'm just wondering, what is that? Is something like gone off in the background of the PC? It takes a second, you realize, damn, okay. You think it's Discord or something? Yeah, the Zeus is ready to charge up again. Yeah. I'm sure that's a familiar feeling for you guys at home as well. It's good to see the Zeus having some skins these days. I'm not much of a Zeus buyer. Yeah, well, you should be now, Jason. There's reasons for it. Valve are trying to tell you something. They're telling you to watch Rops as the developer of the game. He wanted, he wanted a recharge. He's the one teaching all the Zeus lessons. Got to see that one, Kato. Perfecto rolling the hand warmer. That he is. Here we go. First gun round of the second half. Apex nursing a 1-round lead. Knock has the op-in window. Chance for Cloud9 to put some hurt onto this Apex defense. Molotov in towards window. Jacob is brought very low. Yeah, putting some hurt on Jacob. 20 at health to kick off this round, or rather 23. My reading ability does suck. And he'll stand behind the smoke. Going for a fight. Boomich gets off the angle before the fight really came through, but Electronic on Tetris is the danger man right now for Cloud9. That's information. I'm curious what Cloud9's going to do. Boomich is like, okay, they're aggressive in middle. One's push middle. They're probably assuming there's at least 2 mid with some kind of a setup. It looked like they wanted to wrap through underpass, and they might still. They might still try and find a timing with Exile and Hobbit. And this is the difference for Apex. They have a primary AWPer. And Knock is on this A-bomb site, currently occupying 2 angles. He's worried about Palace, so a smoke comes in to make it a bit more comfortable for him, so he can have tunnel vision. I'm back, boys. Tetris, and look at Hobbit. If he climbs up here, Assassinito not looking the right way. Electronic activates over Tetris, and Hobbit's got a second kill. This time into connectors, so Cloud9 come crashing down in the defense, and Apex have to save on the other side of the map. So this T side so far is looking great from Cloud9. They found a perfect time to collapse and make that work. That was absolutely wonderful from Cloud9. You add on top of it, Electronic out at the boxes at top ramp for so long. He had a very quick jump across the gap that Apex just didn't expect. I think Assassinito got like da, NEXUS acum are doar best of 3-uri. Trebuie să bată 3 best of 3-uri să ia It was a little disorganized. I think that setup kind of broke up and the protocols fell apart. Electronic could cleave everything from their hands. Oh, Stika runs away. Desperately wants to keep on this rifle. He gets further back into the apartments, and the chase is not speedy. They're not anywhere near him. Am văzut, Florin, am văzut. On the Apex side though as well. Despite the fact that they've lost the first 4 rounds of this half, there's money for an AWP. They saved that AK-47 a couple of rounds ago, so they have cash to spend. They have another full buy coming into this next round. Yeah, a couple of good decisions. Vrei o pauză să mă duc la baie? Bine, frate. Hai, Popsic, du-te la baie. Te așteptăm. Speed cu Astralis tot best of 1, da, ca e echipele care au 1-0. Ai venit, Popsic? Tehălătăva au zis with further shifts to follow. Păi da, shifts, dar gen nu cred că se referă neapărat la... Nu știu, cred că se referă la... Zi, că schimbă aia rolurile cumva, știi? Cred că asta e treaba. Bine, sincer, dacă cumva se joacă Sampaio ăsta cu armă și simple cu sniper, sper că sunteți conștienți că e permanent la Falcons, nu? Dar să vedem, nu știu exact care e faza. În ce... Cred că o să-l mute iar pe Magis pe rolurile lui cele mai bune de la avea. Madden ăsta o să facă fill la poziții, Simple o să aibă rolul de star player. Molotov prevents Sassanito from playing to his back. Good shot from Knock out short side. Sees the second player leaping in, but Sassanito is dealt with after that initial kill. And Knock has to drop further back. Ați văzut ce efect de fish ai în loop acum? Ați văzut efectul ăsta de fișei? Mi se pare din ce în ce mai evident. Parcă la început nu mi se părea așa făcut. Acum...
And if this retake begins at any No, point, două this smoke is snipere, mă, still ce să up. joci două Nox's snipere. gonna have to try and Ce force inside-ul nu himself știu nimic, nu știu nimic. Boomich, he knows he's got some temporary cover. He gets into it actually. Electronic in the Chiar nu știu nimic, no joke. Vă ziceam, bă, știu, dar nu pot să vă zic niște chestii, vă ziceam, mai... Nu e ca și cum v-am mai zis că nu pot să zic niște chestii, dar nu... To be successful in the fight into the site, and Nock has to run away. They're chasing him. They know that's the big green gun. And Boomich, unsuccessful, will fall at short side. And Nock will defend the sniper for another round, but it's Cloud9 that now tipped the scale into their favor. They're in the lead. Yeah, both defenses really struggling, but Cloud9 showing some grit sticking into this map. Remember, they've struggled so much on it at recent times. They lost all 3 games they played on it in Katowice. They've had some time off to retool it, relook at it. And while the CT side struggled, this T side is looking great. And that's a fantastic recovery in that round in particular, because you were saying just as that execute was coming in, this looks like a really difficult defense. Da, cum e zonii care au avut pe device-ul și acum Simple. Dai seama că o să plece întrebările, nu după ce se joacă un pic cu Simple. O să plece întrebările, ce ai? 2v3, they have plenty of space for the post plant. Smoke down on catwalk, neutralized Nock for all of that situation, and they just completely lost track of Boomich's position. Apex with a timeout, the last in regulation for Apex used up, letting their coach Mither chime in. And we've seen Mither, he's been around the block. He's in the north for a while. So he's seen it all. He's been through some stuff, Jason. Yeah, he's seen some things. Remember too, there was the upheaval of, you know, Cuban leaving as the coaching position was surprising as well, bringing Mither in, but obviously, it's worked out pretty well. That's a shot and a half from Big Bada Boom. Yeah, Big Bada Boom with a headshot straight through the smoke. Jacob knocked out. He's not had a great time in the second half. We were singing his praises today, talking about his performance on that opening map, a 2.15 rating. The kickoff versus OG, well today, he's having a tough time against Cloud9. Boomich hops into the window. He won't get away with that, but here comes the B play. Sticko waiting, MP9 hopping through the window, sees one. Oh, he stays committed, and he gets a second out of it. Sticko's still alive, but eventually toppled as Cloud9 recover the mess on the B bomb site. Similar plant is coming through. Similar situation in the last round, though. You get the bomb plant, you have plenty of time to get in post-plant positionings. Nock is going to be on catwalk with that AWP. He's got smoke Molotov to utilize, but again, it's the Alper kind of relying on the M4 to be in a position to pounce on this retake. Otherwise, no kids. Yeah, he's gonna have to be passive. I just don't know how this is going to happen for chance Apex. The lack of kit, you've got to hope Sense catches them looking the wrong way, and he has to be so fast at getting these kills in. Electronics down, Hobbit spotted towards the bench, but the time is ticking, too far gone. Nock has to run away, has to save the AWP once again. Yeah, this is really, really bad for Apex. They cannot find a way to stop this attack. Absolutely beautiful T-side being played by Cloud9. Nock does get the kill at the end of the day. He's 16-8, să mai omoare, să le mai scoată arme, dar... He hasn't even had a chance to actually go for it. That was always going to be really hard to pull Care off. crezi că e coachul mai bun între Zonic și Blade? Bă, au sisteme diferite, îți dai seama, și Blade a câștigat, și Zonic a câștigat cu ăia, adică, para mea, are mai multe achievement-uri Zonic, dar așa, na, nu pot zic că l-am urmărit. Probabil Zonic are un avantaj așa în fața lui, că s-a jucat mai mult counter, știi, și la 1-6 și la alea și la alea, da. The law of attraction. What a weird power to have. Sense clears out Palace with the smoke. Da, Blade totuși e coach de mai puțin timp, Zonic e cam de la începutul jocului, știi? Blade e coach de când? De la... A fost și cu flipside de ăștia pe la Major, nu? That's a quick turnaround, isn't it? Knock off the top stair. Perfecto left in a 1v3. He'll smoke out, create a bit of corridor of cover, but Jacob just impales him through the smoke. And just as things are looking mai ăștia o singură rundă de bai, dacă iau pe asta câștig Apex. They just step up and it doesn't even look difficult. E împrumutul 1, chat. Bă, dacă vreți să vedeți discuție mai pe largă, am vorbit înainte de meci, fix înainte să înceapă meciul. Dacă dați în spate pe live o să prindeți vreo 15 minute. Așa, o reacție extra full unexpected. Nimeni nimic. Simple luăm la Falcos, nimeni nimic, e incredibil. Chance to tie things up. E din nou un 15 coach. Jacob, as we've mentioned, hasn't had the greatest time in Nu e așa mare fights, but he's diferența. persistent with it.
Că nici Sonic parcă n-a venit fix la început, parcă nu mi-aduc aminte. Da, au blast showdown. Dacă Navi pierdeau meciurile alea cu G2 la blastul ăla, se duceau și ei la showdown, dar așa Navi s-au calificat direct la concursul din Londra. Doar că de la showdown ăla sunt o grămadă de echipe, se duc doar 2 mai departe. Sunt o grămadă. Să le date versii. Mersi. Going back into a B play, Cloud9. It will be Stico challenged. He does have that smoke to deploy. When he sees them come in, he'll drop it at his feet. Between the Da, showdown-ul tot pe LAN e, da. Sau e online? Nu e online, bă, la showdown, e online. A? Ia vede chat, parcă e online Blast Showdown-ul, dacă mă aduc aminte. E online, mă, e online 100%, e online 100%. Stico doesn't have time to deploy that smoke, decides to toss it out. No, it's the life of a B player. You jump, and then you're dead. Round's over. Joacă până, da. Mă rog, o să fie cu producție, cu camere, cu de-alea, dar gen o să fie fiecare de la el de acasă, cum ar veni cu camere de la el de acasă, cu de-alea, știi, adică la modul... Got another round. 2 away from taking this map and going 2-0 in the Swiss system of the RMR. Oh, Cloud9 2-0. Apex into realizing we can't just leave Stico on an island. We might actually have to commit a player closer to him to help out on future B rounds. So tough times ahead for Apex after such a good first half. Ce le faci, Bumic, și gâlâși 17 cu 13. Really hate the idea that Mirage came through. Yeah, they were rolling, and when you add into that, yeah, a weak record on Mirage for Cloud9, this map almost looked like Apex was going to just. Chat, avem și pinul de astăzi. Avem și astăzi pinul canalului. Couple nice easy wins, and that's a timeout being taken. Avem și pinul canalului de astăzi. One of the coaches that doesn't mind not showing his emotions physically. Avem și pinul de astăzi. Rules haven't quite changed too much for him. Ok. He'll have his say, drilling out his orders. He's been watching. My God. Îi bate Mousepad statimul, chat, văd că e 12-8. Bun, degeaba acesta, e bun și el. You realize you had every opportunity to close this game out, and the start of the second half has been utter disaster. E bun și el. Merită băgat un serios la mări coach. Merită. Dar nu serios la mări coach. Merită. Nu știu să bag, să bage un moderator, că ești tu să bage ad comand, aia cum vine. Serios la mări ad comand sau nu știu cum. Astralis obviously coming into Cunosc this event aceste with all the comenzi. pressure on them because they have to make the Copenhagen Ei, major. merge. And they're going up against one of the most difficult teams in the history of Counter-Strike to defeat, it feels like. Dar ar trebui direct copy-paste să-și vadă cine a scris, ești nebun. Am nici șanse, da, mâine. Bumich down to 49 health immediately off the back of that. They're quick. Yeah, they're moving up cat very fast. They seem to have sensed a weakness, but Stico and Satsanito put a stop to it, and now Nock chimes in with the op. Well, faster rounds not working out for Cloud9. You can't blame them though for going back at it. Just like we did a quick round at the B, or we did a pretty overwhelming hit at the B bomb site. It was only Stico there. Let's see if we can find it again. It's just a change in the defense threw that tactic off. Double digits for Apex, 11-10. Yeah, no chance obviously for the bomb plant in this round for Cloud9, but they've got some decent residual cash left over. They'll be able to get a decent buy going into the next round regardless, but it's now 11-10. And you see Apex might have just reawoken with an opportunity to get back into the game again. Yeah, they needed something. They needed a little bit of life. And 4 players surviving is going to be wonderful for them. They don't really have to be super worried about their economy in these last few rounds of regulation now that they can build up some money. Joacă Nexus și peste turele de 2-2 dacă bate vreo. Păi Nexus au 0-2, Daniel. Joacă la 0-2, după la 1-2, după la 2-2. Dar nu joacă un best of 3 pe zi. Mâine indiferent de adversar, că încă nu se știe adversarul. În funcție de adversarul pe care o să-l aibă mâine Nexus, And that's exactly what we're saying, you know, that's the kind of run that o să joace cât un best of 3 în fiecare zi. We're right back in it now, 11-10. They can see the light at the end of the tunnel. They can see a regulation victory, 13-11 versus Cloud9. There's an opportunity now presenting itself to Apex. Incredibil. Cloud9 will lose the supply of money if they lose this round. Through mid, they will run.
applying pressure towards window. Bullet spam through the window smoke. And 3 players already in mid for Cloud9. A 4th now joining in the form of Electronic. Nade's meant to do a little bit of Scott chip of all damage, time. missed their mark. Cloud9 hadn't progressed quite that Probably far Zonic. towards the bottom of connector. Apex don't want to leave Stico alone at the B bomb site with the M4, but they're happy to leave Nock there on his own with an AWP. Deep angle as well to get one cheeky kill and Mamă, reposition. incredibil. Unexpected rău simt la Falcons. Unexpected rău de tot. Nimeni nimic. Allows them to shore up mid and Ara, nu știu, depinde de mai multe chestii. Să vedem, că au zis că mai se mai uită de roluri de alea, trebuie să vedem care-i treaba, nu știu. Deci nu răuși că la e jucătorul e low de la Bleed, cred, sau nu știu. E low la Bleed, adică el știe ce se întâmplă la Bleed, nu la Falcons. Sassanito and Nock set up for the B attack, and the bomb is currently coming up through short. Axel in the apartments will soon join them. Spam going down, all brings out. Axel, what a headshot, needed to land that one and create so much space now for Cloud9 to commit into this site. Bomb is loose on the ground, that needs to be recovered, and so far it hasn't been. Cloud9 are down to 2 players versus the 4 remaining of Apex. Perfecto with a great shot. Axel with an even better one. And just like that, it's flipped back in favor of Cloud9. Sense is sprinting back to B. And Cloud9 are just moments away from securing map point on Mirage. Sense will go for it. The young Norwegian at the window at the market leaps into the bomb site, silently still encroaching closer and closer. Axel's around the left corner now, detected by Perfecto. Axel will drop Sense. What a recovery from Cloud9. What a round from Axile. Well, Perfecto as well. Those two in a 2v4 just decimate everyone, but Axile picking off Nock, so he can't build upon his first shot towards Catwalk, is absolutely spectacular. But those are some brilliant headshots at a timely moment from the Galil. Off angles held everywhere, and they clear out the whole bomb site. That one is so heartbreaking for Apex. Another round where it felt like they had all the advantages. And now they've got to play for overtime. Just last round they were saying they can win this. Now facing defeat on Mirage. Nock goes aggressive into the underpass. He's detected. Not dead yet, but he's stuck there at the moment. Yeah, it's smart decision by Axile as well to not try and press the issue against the op. You know he's stuck. You have teammates coming down mid. They're going to come help this out. Nock is surely going to go down. For him, it's a matter of finding one before you die. You will definitely die. Oh, he doesn't find one. Fortunately for Apex, Stico has been able to grab one, but that risk to keep pushing into the apartments has not worked out. 3v3 with all this chaos. Salut, am pe Instagram ca să primiți access la filmul cu Wolverine, de unde fac rost. We're going to get aggressive and make sure that his death is not in vain. Finding Electronic and Perfecto. But it goes quiet on the map with a minute remaining. Not a lot of nades either. This is going to turn into a very quiet timing-based round. And all of Apex joining up at the B bomb site. They have a read for the moment. But at some point they'll have to push something together. Așa faceți voi, stack B. Cloud9 have got players drifting towards connector. Urât Alina astea, urât astea, dar în fine. Double up and push Catwalk. That's not happening. It's just going to be Satsanito, but he's low HP. I don't think he wants to make the mistake with only 30 health. Oh, Jacob now coming back over. He'll be the player on 2 health. The closest to the A bomb site. Sassanito must step up and stop them from getting through connector, but he isn't given that chance. And now Cloud9 smoke off the connector, cut off that information flow for Sassanito. Good utility from Jacob. 10 seconds. This can still be chaotic. Hobbit kills Jacob at CT. Bomb plant is coming through, and Boomich will get it through. Sassanito nearly dies to the window. They've got to go for this. Sense holding ramp, catches out the aggressive play, but it is only now Sense left in this clutch. His teammate is dead, and Sense sprints to the bomb site. Oh, he's going to stick it, but it's denial. Hobbit comes around the back. Cloud9 today will go 2-0 on their best of 1 record. 1 best of 3 win away from qualifying for the major in Copenhagen. What a recovery. Deci, Cloud9 au bătut. Mouse au bătut, mă? Au bătut și Mouse, ok. Deci, Mouse au bătut, Cloud9 au bătut. Aici mai sunt 2 variații, practic. Spirit cu Astralis. Dacă bat Astralis, Nexus joacă cu Pera.
Lol, bă, ce aveți mă chat? Mamă, vezi că e bine rău dacă bat, că Vitality bat pe heroi. Dacă bat Astralis pe Spirit, te pup Partizan. Regele, coach-ul nostru, regele coach. Bă, dacă bat Astralis pe ăștia, cred că am mai făcut toate calculele astea, acum rezistă. E bine rău și Astralis poate să-i bată pe Spirit din punctul meu de vedere. Mamă, ar fi bine așa. GamerLegion au cu Monte. Mamă, dar ar avea, nu e bine așa, că uite ce adversar ar avea OG. Ar juca OG cu ăștia, dacă bat Spirit, ia OG cu Ecstatic, GamerLegion cu Ens și Nexus vs Guild Eagles. Da, astea așa ar fi cele mai bune rezultate pentru toți, cum ar veni. Dar nu există nicio variație în care s-o dea Vitality cu Spirit ăștia, nu? Ah. Lol, ce trolează ăștia, uite poză ce au pus cu Sampaio, Sasha drop me off. Bună! Bună! Mau snake hot take leaked the move a few days ago. Does come back, not as an AWPer. He rifles instead of Boros in Falcons and they win the next major. In the end, Simple does come back, not as an AWPer. He rifles instead of Boros in Falcons and they win the next major. In the end, Simple does come back. Să rămână pe viața asta, mă, nu știu ce, Torin ăsta e prieten cu Simple, dar pare aruncat așa la mișto, to be honest. Pare aruncat așa la mișto. Negotiation like I need something deadly dangerous, Navi. I just have the thing. Bună. A uitat când se juca, acum fac figuri de... Ce aia, mă, ești nebun? Copenhagen Games 2013. Dar Copenhagen Games așa a fost și când am fost eu la el, mă. Așa era gen, adică n-ai, uite. Eu pun între pozele mele bune de pe internet. Eu una dintre pozele bune pe internet. Ce, nu vi se pare bună poza asta cu mine pe internet? E perfectă, ce ai? E perfectă poza asta, ia vedeți. Au zis să LTV, mi-au și dat tag în ea ca idee, gen. Astea sunt pozele mele, cum ar veni, gen. Astea sunt pozele mele, pozele cu mine. Asta, da, deci asta. Asta aici, când m-a lovit pubertatea un pic mai târziu. Da, deci asta. Bine că au oprit comentariile la poze, că ce era la poza asta, era rău de tot. Deci, ca să înțelegeți. That was quick. Simple is gonna be AGL by someone who thinks Zivu was always better than him. Mamă, adevărat, ești nebun? Asta a declarat Snappy? O dau băieții ăștia pe server acum, nu? Care credeți că o să aibă brațul mai puternic? Care credeți că o să aibă brațul mai puternic? Care credeți că o să aibă brațul mai puternic? Ziceți! Poți da cu tine și Blame F, îți dau timeout, Andrei Popa. Asta e piesa, pentru cine întreabă de piesă. Astea cu Simple le-am văzut pe toate, pe toate, pe toate, pe toate. Uite, C9 Chance au revenit back. Au revenit C9 Chance în top 10. Interesting personalities.
Ia, ce e asta? Monday morning at home, moody, slow and quiet, but with big joy in my heart, in our hearts. Boys eyes on few days, they said that it's fully deserved after more than 40 days being on the road. My eyes on Valo. Ce e? Good luck to the B, RMR groupers. Asta e echipa Navi, ăsta e Flash analistul. Cine este aici, nebun? Da, s-a lubit? Și ăsta cine e? Patronul Navi? Sile Brutaru. Ăsta din mijloc e nou manager. Și ăla din dreapta deține Navi. Ah, ok. Ok, și a venit cu parpala cu ăsta de antrenoră. Frumos, frate, frumos. Restore the trash container. Ah, frumos, Rob, ai făcut un meme. Au scos ăsta, mă, sau ce? Nu pot să cred, au șters ăsta. Mamă, au șters că i-au făcut gunoaie pe ăștia, incredibil. TibiCretu că am doliu la nip și ca o glumă. Finally Ninjas went to sleep. Ah, ok. N-a fost rău. Ok, vorul F5 ăsta mai deosebit cum a scăpat de pe... Ce, mă? Vorul F5 ăsta mai deosebit cum a scăpat de pe câmpia română? Ce? Asta e de pe cea, dar nu-mi dau seama, gen, care e contextul. Deci mi se pare că am un text mare rău de tot pe ecran și oamenii intră și mă întreabă de simplu la Falcons și nu sunt ironici. Vărul refresh ăsta mai deosebit cum a scăpat de fau. Wow, ce rău! Ce răutăți! Ce răutăți! Former DS1 Face NA player Emiya, aka Droid, has been banned for cheating once again. He recently qualified to the RMR with Rocket. No details right now on the ban and nothing has been released as to why he received this ban. Mamă, l-a banat pe Afrojack să moară Jana. Mă, că avea stațuri bune, de ce știți care stațuri de Huxi ăsta aici? Mă, că n-avea stațuri rele, 1.18, bine, pe NA 1.18 ce înseamnă? 1.0.0 pe Europa. Interviu Donk. Stai un pic. I think a good right now. I'm good. I'm going to take on the CS2 Fantasy Challenge. It is Donk. How are you, sir? I'm good. You good? Yeah. Smiling? Bă, l-au trimis cu ketchup la gură sau mi se pare mie să moară Jean? Are mare ketchup, a băgat pizza sau? Recently as well. And now he's going to build his fantasy team. So let's see if you will make a good manager, Donk. You ready? 17-year-old manager for a fantasy team. Ready to spin the wheel? Yeah, let's go. Okay, which team are you going to get first? Am văzut ea, picanip. NIP. NIP. I think I would like to pick config. Config, yeah? Yeah. Why config? He has good firepower, so it's a good player, yes. You like his style, yeah? Yeah, he's good at aiming, so I like it. That's what you do as well, that's what you do. Okay. Next team you're going to pick out from is going to be... Mouse. Ia să-mi iei gâlă de aici sau? It's că le-a păs eu, sincer. I think... Sau Xertion. Am I in team already? No, you're not in team already. Unlucky. You're the... Unlucky, yeah. Anyone that has to play against you, but you think of this now, you are the manager. Yeah, okay. I think I will pick Siyuhi as IGL. Yep. He is good. He can build a good structure, I guess. Okay.
so it's my pick. So we got Shuhei and Config so far. And Dong said unlucky because they had to play against him. He was still win anyway. Las alte poziții deschise, gen, mi se pare strong eagle în... Now you get... Navi, ia să Navi. N-a luat eagle, deci o să ia... Wonderful here, for sure. La sniper, huh? He is good at aim, he is good in clutches. He's good sniper. Wonderful. So you got your sniper, wonderful in play, I like it. Right, 2 more to find. So I got IGL, Anchor, I guess, and Sniper. Yep. Oh, now you get some Brazilian firepower in there. Easy, ești de bun. Eșerată. K-Serato. Yeah? Yeah. Another really good aimer. Yeah. What do you like about K-Serato? He's good. He's very good, really. I like his play style. I like his moves. Like we faced each other like 2 times, and it was tough to get a duel against him. Nice. All right, so 1 more player to find. Let's see which team it's going to be from. This is already a very deadly team, and it is going to be the Falcons. Yeah, Magisk. So Magisk. Chiar e bună echipa. I have Syuhi, Config, yep. Magisk, ce ai? Ești bun, Magisk. So ce simplu, că nu era simplu atunci. Magisk, era clar. E filmat dinainte să se anunțe asta, ce ai? Nu e acum live, nu e acum live asta, e filmat înainte să știe de... Day 1 of Group B here at the PGL CS2 Major EU RMR. You know, that could quite possibly mean it's time for the Donk Show. Blair and Pim, what do you think of the team that Donk put together there with James Banks? We had Config from NIP, Shui from Mouse, Wonderful from Navi, K-Serato from Furia, Magis from Falcon. Some great players, but perhaps a bit one-dimensional. All good aimers. All good aimers. The one thing I could make out, and one thing that Donk rather, or God at this point, he recognizes as... Da, tot ăsta bană nene, voice comunele le-am văzut, ăsta am văzut rolul long. All of Into the Breach are doing is that they're running a play o știu pe asta, e bună, e bună. Aici era, încă era la Apex. Mai la Vitality, no, mă, ce ai, mai bun spirit cu Astralis oricând. Ați văzut crafturile pe care le are, ați văzut ce crafturi are GL ăsta? Deci asta i-a scris Torin. That's the only way you'll see your name at the major, be happy. Oh. Ați văzut? Nu se vede, dar aici scrie small. Astea sunt crafturile lui GL, are pe 3 arme are crafturile astea cu Torin. Are mare beef cu Torin de 1 an de zile. Și gen uite ce i-a scris Torin. Dacă știa că vedeți, și pe-a răspuns GL aici cu That's the only way you'll see your name at the major, be happy. Uite, i-a scris asta. Marele beef, ești nebun. Doar stabil de mâna cu Nexus e. Against a team like Astralis. Yeah, a little bit of over-respect. I agree with you there. I also think Astralis did a very good job sort of putting psychological pressure on their opponent with the continuous smoke in the B lane, the B doors, with Stone always trying to get a wall bang off, trying to get some damage from the cave area. Mamă, adevărat, ea n-au venit, trebuie să ești nebun. Mamă, adevărat, ea n-au venit. Point getting former number 1 NA faces player MK. Astea lui... Asta e reacția lui One la ce a zis ăla. AK Droid has been banned for cheating once again. Așteptăm la barieră chat. Qualified to the RMR with Rocket. No details right now on the ban and nothing has been released as to why. Let's continue playing the way they have. Frumos Alex Suțu, frumos frate, frumos. Frumos. Bă, da, OG au avut coach. Deci pe 0 spirit, nu știu ce să zic. Playing vs Astralis 1. Ruga.
Rugai până pe 1 aprilie, ok. Da, am văzut Team Spirit, ăștia au spart rău de tot ce ai. Jaxy căutând o scuză de ce a întârziat din nou pe live. Deci cineva are un cont de TikTok care se numește pe 250 lui Jaxy. Clip inspirat de la Denis Alex. Ok. Merge, merge. Uite, trebuie să la urmă cu smoke-ul, ești nebun. Ma. Ia cnici de ăsta. Spirit Virtus Pro, n-avem România aici. N-avem robot la CCT. Yeah. They must be anti-stratting us so hard right now. Da, mă, metodele alea ale lor, mă, metodele lui OG ce ai, nu dai. Hai să intrăm la meșat. Ce meciu, mă, ce aveți când începe meciul? A bit of respect in Vito, trying to force Spirit into unknown territory, and then, you know, the consequence of that is playing a map that you're not too comfortable on yourself. So I like what Astralis is doing, but it's a massive sign of respect for the kid in your screen. Blair and Pimp, we are pretty much Se joacă Vertigo. We're going to stick to the clock. So can I please get your official predictions? Who is going to take this, Spirit or Astralis? Blair, starting with you. Donk, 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 donk. Only an idiot would pick Astralis in this one, so Astralis are gonna win. Wow. Yeah, all right. I knew that my analyst desk is going to be split. Whatever happens, this matchup, I'm sure, is going to be fire. We've got Spirit versus Astralis. It's our final matchup of the day here on the mainstream. And to carry us through the cast, we've got that American-Irish connection, Dinko and Moses. Thank you very much, Paula. This is the game we have all been waiting for today. As soon as it was confirmed to happen, Team Spirit versus Astralis, we got all on the edge of our seats. And this time it's Device to take on Donk. No one has been able to take down the Wonder Kid. We've seen his past teammates try and do it, but no one can stop him. And Team Spirit head into the 1-0 game. And they're going to be going down the stairway here. Donk and Magic's taking stair control. 3 players starting towards B, 2 towards the A-bomb site, and Shiro's taking a swing with the dual Berettas. Astralis is pretty ready for this, though. They got 2 people watching the flank. For how long is the question? Iată, în variația asta n-au cum să... Dacă bat, nici noi trebuie să ținem cu Astralis teoretic aici, că ar putea să joace Nexus cu Pera. Nu? It's just stuck in months later. Nate is out from Zontix, dualies from Shiro get taken down. Astralis making this work. They've gone away from Donk, and now they have access to the A-bomb site. Schema e să nu ataci unde e Donk, frate. 3 versus 5. Team Spirit held out, grenades bombarding it towards headshot. But no one going to be going down yet. Mamă, dar dacă bat Spirit... Lack of utility here is very tough to see the world in which Team Spirit even get close. Da, și OG pe Spirit. Yeah, very unlikely. Almost. And Stout, peace out from default. Choppers down. Donk has to get one, of course. He will fall. The only player to get a kill in this round for Spirit is Donk, and Astralis will win the pistol. Which is more than the side events did earlier today. I saw where you were going with that one. Yeah, nice pistol round altogether. Pretty simple. Just good opening kills. Dacă ținem cu Astralis după ce au salutat Nexus. Mamă, adevărat, a venit doar aia 2 fără mișto. Poate nu s-a văzut pe cameră, mă. Poate au venit aia înainte și după ăștia 2, nu știu. Vertigo. Here we go into round 2. USP's out for Team Spirit, and coming into this event, obviously Astralis had one of the most disappointing runs of Katowice. The antithesis of Team Spirit's performance at the event, where la Vitality. Mamă, 5-0 Vitality. Mamă, dar vedeți că Zivo are 15 cu 2, ești nebun la cap. E 5-0 la Vitality, Zivo are 15 cu 2 și Sphinx 5 cu 0 și ea la Apex Mezi și Flames iau 2-2-1. This is 5 of the best players in Denmark. And this is a team that should start winning championships. Everyone started feeling a little bit better about Astralis and how they were looking and how they were progressing. And then a roadblock popped up in Katowice. Eu cred că ai zis blame lui Donk, dacă ne tragi zurbuna, așa ai zis. And they went out in the play and didn't even make it to the group stages, but
if you know Astralis and how they operate, they'll have goals for what they want to achieve and sort of roadmaps of how to get there. And well, I'll tell you what, Copenhagen Major is the main goal. Yeah, I was gonna say, all roadmaps lead to the Copenhagen Major, and for an organization like Astralis that prides itself on being the best in Denmark, you better believe that all eyes on this. I just wonder what the pressure is like, because obviously we talk about Stown and we talk about Te pup, Logane, te pup. Da, frate, am văzut. Am avut un scris mare pe ecran cu Simpa la Falcons, 30 de minute, sper. And I wonder how he is handling the pressure inside of a team like Că se schimbă poziții, se face show acolo. Și admine, tot la unul ne vedem ca idee, să știți. Interested to see how he will deliver in a game like this today. Well, again, it's always fun. You're playing next to a guy, Device, who had a really hard time dealing with pressure early on in his career and was known as one of the biggest chokers for the first 2 years of his career. So you've got a front row seat to a guy who figured it out and learned how to deliver. And then you got on the other side of things, Donk, who hasn't even had to choke yet, doesn't know the experience of it. Well, he probably, he's 17. He doesn't even know why there would be pressure. Da, overall e mai bine dacă bați pe ritmul, adică e mai rău pentru Nexus, că cred că sunt mai bun Guild Eagle să ia decât Pera, dar au match-up mai bun și OG și GamerLegion cumva, adică cred că e ok așa. Shiro. A good kill on Stad. That opens things up with Team Spirit on the advantage. Stown making his way through middle, checking for a close boost. Nothing spotted that. Oh, is it going to be a mid-push here from Team Spirit? 2 players coming in. Donk and Magic's clearing it together, and Stown gets out of there just in time. One of the most impressive things about that win against ENCE earlier, the 13-0, was that Magic's had 0 kills when they were like 11-0 up. Yeah, that was crazy. Like the fact that you're winning a game that comprehensively and someone on your team has 0 kills, I mean, is mind-boggling. Chopper was 16-1 at the end of it, 2.05 rating, and Donk still beat that out. That's a life performance for Chopper. You don't really see the numbers go on his scoreboard all that often. Reaction from Astralis to being down in a 4v5 is to group up through ramp and try and take out Zontix. Ce bine s-a ferit Zontix Often ăsta. make mistakes, Zontix. Very reliable player. We got to see that over the last event. Te pup, mâine la 1, băi, chat. Counting footsteps, they heard at least 3 players. There's all 4 here from Astralis. Boost up as well, and that's 1 kill. Dacă joacă românii în primul meci, încerc să intru un pic mai devreme, așa, pe la un sfert fără 10. Dar o să-mi fac masaj înainte și dacă întârzie batul care face masaj și mai derg un pic. Adică o să intru probabil la fix. Da, spatele meu are nevoie de un pic de bătaie. Yeah, but this is a chance to at least deal economic damage. The smoke will fade before the timer runs out. If he can get 2 kills... Oh, there's one. They didn't see the second player at the sandbags, and Zontix is able to turn and stop Device from doubling up. Shiro with the trademark pillow. The desk talked emphatically about the recent success of Spirit, and it feels at the moment like this team is just really hitting its stride. Like they found some momentum. They obviously have Donk, who's an insane member. Iartă de Tero, cred, sincer. The only bad thing that's coming out of the Donk mania pare greu acum is the fact that it's overshadowing, as you mentioned, how good Zontix is playing, how good Chopper is playing and calling, how good Shiro is playing. He overshadowed some fantastic events from Shiro and Zontix at Katowice as well. But it's almost Welko. Oh God, that's not the nade you're looking for. Nope. Not at all. Chopper's down to 28 health. Mistakes. Yeah, only with the nades. And Zontix is down to 30 health. Device on the scout. Astralis have 3 rifles here. 2 AK-47s on Yabi and BlameF, Galil for Starin, everybody else a weaker weapon. They've done fantastic in the early stage, the first 20 seconds or so of this round. And look at the damage that's dealt. Chopper and Zontix down very, very low. N-am zis asta, zic, Zivu e acolo, gen, Donk are 1.46 rating și Zivu are 1.39. Atenție cu regele Zivu, ești nebun, că cred că și anul ăsta e la locul întâi. Stare up Xbox, no boost coming in for Team Spirit. 4 players here, though. Yeah, they've got the read. They're ready. Yabi's coming in, though. Double entry from Yabi. Zontix trades out. Shiro's grenade blasts away Stare. The numbers once again evened out from those engagements. BlameF holding down, but only one. Can't get the second on the committed spray. So once again, it's Device in the clutch, but this one is winnable. This one is doable. And Device separates them, but Shiro hops up on top and closes in the 1v1. Great teamwork from Shiro and Zontix. That's a wide swing from Zontix, and Device has to swing so far to get back to Shiro and just not enough time. A brilliant double peek, but that's the advantage of having that early rotation, having that stacked defense. Entry kills, 2 of them
them go the way of Yabi, you've got plenty of players to respond immediately in kind, and Astralis won't expect 2 more defenders, maybe 1 more, but that 4th player is everything. Now they've got no money, so they're down to an eco. And Team L-a văzut Spirit device are la about to dreapta take sus the la lead. boost. L-a văzut, dar... Early results from Astralis looked good. You know, he went first 2 rounds. Avea ce să facă, că s-a bătat, s-a băgat după. As soon as the guns came out, Team Oricum, Spirit, părerea mea despite them este being că close, Donk are e still pulling ahead. washed up, chat. Washed up. E gata. I mean, Astralis Asta a would fost. have had a lot of serious Tot talks. au At least greșit they've had weeks to utilitățile, prepare a? for the RMR, going out Au vrut să dea last in smoke tip și Molotov aproape, gen, să elibereze toată partea asta, dar au greșit utilitățile. You get into the Astralis Astralis trebuie să meargă numai amă, nu să meargă, cred că nicio rundă la Bela Donk. Sau dacă merg o dată la surpriză, îți dai seama, ești bun ce e. Te duci la acum are. Uși de copil. Would have been a long list. Not a whole lot to work with for Astralis in this round, just the Deagle. They're hoping and praying that Deagle can just find a long Dar care e range prima bană 1v lui and set them Spirit up Chat? for something. But the spam coming through the scaffolding from Zontix is doing a lot of damage. Adică eu aștept, glumeam, mă, ce e, ești bun. Mă refer că n-are deja 10 fraguri, o aștept, e gata. He's staying committed, scared to reload, doesn't want to be overrun. And grenade, ooh. Inferno e prima bană lor, ok. Look at that. So much Ați aici, băpie, băieți, niște neiduri, nu? Making it even more unlikely that they are able to do anything with it. Nice shot from Stars. Deagle's second is even better, and somehow they've got a pathway to charge into A, but look who it is. It's Donk. He cleans it up, stops those pistols from getting 1 step further, and Team Spirit now in the lead. Yeah, great rotation from Donk and maintaining aggression. He's back. Just swinging down the ramp and never letting him feel comfortable and set up for the next stage of that attack. 3-2. AK's come back out for Astralis on the T side of Vertigo. He's back To win a gun round, and we've got Shiro having the AWP now as well. Tactical timeout for Team Spirit. Hallie having his say. I love the content that Team Spirit are doing on their YouTube channel right now. They had a vlog series back at Katowice, and obviously subtitles, so you get to sort of really see the personalities of the players unhindered by the language barrier. And it was great to see that dynamic inside of the team. Magix is a very funny guy, big personality inside of the team. But Hallie, he's just pragmatic. And I think that's the kind of coach that this team need is someone that's a little bit older, a little bit wiser. And he's the one that focuses on the results and the outside factors. And he was saying multiple times about they are going to improve. There are things to improve, to get better at. And that's scary. Sure. Always things you can add in, always things you can improve upon. We'll see how high Spirit can take it. It's a great mentality headed into the major as well. Winning Katowice is not job Se pare, te uiți la copilul ăsta, Donk, se pare că are un fel de presiune pe el. Sincer. But that major right around the corner. Donk. Hai mă, că s-a dus la el. Astralis is going to be very aware of that fact. Someone that you're going to prepare hard for. And Donk is just checking for that boost up onto the wood. Magic's with him. Yeah, he's looking for a duel. They want it. They're itching for a fight here. Now they're going to be committed. Oh, good find. Atenție, mare antistrație au făcut aici. Atenție, mare antistrație au făcut. Ați văzut cum a mers Yabi ăla? N-avea decât un singur scop avea în runda asta, să facă pic acolo să-l omoare. Ați văzut? Da, mă, au început antistraturile, nu? Da, doar că nu pot să închid ăștia rundele. And that bomb plant is coming in for Astralis. So into the post plant we go. Donk is dead. Magic's down. Au CGL, că i-au făcut și la practic sperit de 2 ori chiar. Device is so low. So he'll just Da, la oficiale au băgat la Balamon, nu? Stair and Blimf committed into the bomb site. Good damage done towards the back of that double stack. Stair steps up. Zontix goes down. Chopper will follow. And Astralis in the post plant, despite the even numbers, come out without a fight. Fantastic round from Astralis, and that's nothing special. It's just setting up a fight at the B bomb site, looking for it the whole time, being prepared, and they catch Donk. He was looking, as you mentioned, for the jump up over the boards, but Yabi comes in and spoils his day. Good opening provided. And shut down in the post plant. Donk are emoțiile default. Opa, echo. You can see how much it means to Yabi. His opening kill converted into a victory. Yabi tăticul lui Donk până acum. Mi se pare că i-a mai tras toată Yabi lui Donk. Săra de regele. We should momentarily see Astralis heading to the lead. 5 players here, though. Mersi, chat. One nade to work with. Looking for the timing of it. Device senses AWP up.
Misses the jump. Grenades coming towards him. Device needs to be careful. Pistols just obliterate him. Device was very committed to that. And now they just springboard into the attack. Eyes on the prize of the AWP, trying to create absolute chaos. Their pandemonium is subdued for the moment. Spirit's fighting this off pretty darn well. Chopper and Shiro are low, and not being able to scavenge any weapons hurts. Magic's now forced into the open, but he makes it all the way back. Oh, n-a văzut de Molotov, că a explodat Molotovul. Clearing towards that Molotov. Astralis trying to make sure that they stay composed here. Use the utility you've got. Something that Team Spirit cannot combat you with. And look at Chopper trying to get around this flank. If he's quick enough about this, maybe in the chaos he can. It's low HP as well on Yabi. Kill on Yabi. Yeah, you're right. Yabi's so low. Bă, cea, Donk aici o să rupă pe Tero, nu pe Counter, oricum, mi se pare. Adică pe Tero o să vedeți ce face. Acolo-i talentul lui. And that would have unraveled a lot for Astralis. But with that kill going the way Tero of the zic eu că o Danes, să-și dea drumul Donk la braț. Aici pe CT... They've picked it up. And there, Team Spirit just sitting back, hoping an Astralis player makes an unwarranted mistake. Yabi's gonna have to start getting pretty far away from He does, right? Yeah. Oh, they're actually pushing into this. Ai vorbit de minus Vertigo plus cash, nu se știe gen la Vertigo din punctul meu de vedere, nu se știe gen care e faza. Adică Oh, Shiro could have got a kill out of that. Good jump. Yabi can maybe sprint over towards B, and yeah, he does get away. He stays with the pack. They realized they couldn't save towards ramp or below it, but if they move out as a threesome, they can get through Shiro, they can get to safety. And Astralis now are in the lead. All right, 4-3. That's a big find from Magix. Good hustle. Good hustle at the end of the day, sprinting around the map for it. 4-3. Weapons back in the hand of Team Spirit. AWP is passed over to Shiro. I think when you have such a big performance at Katowice and you have all this crazy hype and the superlatives are being thrown around, there inevitably will come a day in which you don't win. And Donk doesn't step up and deliver on the server. Whether or not that's today is left to question. Device is going to be over towards the bottom of B. Trying to open up with that AWP. Frustrating round in the previous, and this time can't boost up. Astralis has done a really good job in these first 8 rounds of keeping him in check. Yeah, they really have. Oh, he's caught him again. He's caught him again. Low HP on Donk, and he's down. Yeah, Astralis just absolutely neutralizing the threat of Donk at the moment, but it's time for the rest of Spirit to step up. Magix makes the rotate over. MP9 is good. And when Donk goes down, you have Shiro. And Zontix is at the bottom of A, waiting, committed. Oamenii s-au pregătit doar pentru singurul băiat pe harta asta, ești nebun. Restul n-au nicio idee ce fac pe hartă, dar pe Donk ăsta au fiecare pas notat. Mă jur. Din oamenii nu știu ce fac și la pe hartă, dar pe Donk nu discută. And now you almost feel like if Shiro cannot find a kill through this smoke, this round is firmly in control of Astralis. Astralis is working Team Spirit at the moment, taking out their most lethal weapon. Oh, dar l-omoară în continuu, incredibil. Yabi twice on those entrances as well. He's got a big job to do. If he's going to be the one tasked with dueling against Donk in this B bomb site, he's 2-0 so far in their head-to-head. It's a best of one MR12 and Astralis already in a bune, l-omoară pe Donk și după văd ce fac, pe bune. Așa făceau și Detroit Pistons cu Michael Jordan. Mamă, dar incredibil, genii, fac full counter acolo la B și atât. Dacă știam că au cotă 5 Astralis, bă, într-un best of 1 Astralis merita, mă, ce ai, au jucători individual buni, adică. A lot about Astralis' ambitions and goals coming into this competition, and Stair, man, he's been stepping up for Astralis over the recent weeks. You know, it was a question of whether or not they were going to keep Stair or Buzz. They decided to keep Stair, and he's had to change. Oricum mi se pare că și Stair ăsta joacă bine rău de tot. Dacă și-a găsit așa, nu știu, se vede că, adică se vorbea de el că e un jucător inteligent la Sprout, dar cumva acum că se joacă cu ăștia în echipă, se pare că și-a ridicat și el nivelul foarte mult. Ai când joci cu jucători care comunică bine, vorbesc bine, joacă bine și iau decizii și așa, parcă merge bine treaba și pentru. And I think that's the most of what we're seeing from Stair, and he's gotten a lot of praise. Device gave him a lot of praise when Yabi and Stown came in, mentioning how well he's been playing with kind of the role. Bă, nu s-a îndrăit de Astralis ăștia, că ăștia au firepower să bată orice echipă din lume. Dar poate să și piardă versus orice echipă momentan. Adică cel puțin la Katowice au pierdut cu Heroic și după ei au bătut cine? ENS sau cine? Adică la modul... Na. Sau cine a bătut pe Astralis? Astralis nu s-au calificat din play-in la Katowice, adică de-aia zic. I'm really curious how they want to make this work on Vertigo. Cu Vitality nu, mă, n-au pierdut cu Vitality, mă. ENS. Heroic și ENS, adică... Plus că nici aici nu e gata, dacă split ăștia iau 4 runde și pistoalele, îi bat pe Tero, ce ai? E bună rău de Tero asta. E hartă de Tero full.
So that op for the moment is neutralized. The other op in the hands of Magix. He's in middle. No one's home. Astralis set up with everybody outside of B. Good luck, Donk, in dealing with the full Astralis attack with just a deagle. Donk is getting absolutely bombarded by utility. Magix has to step up in his stead. BlameF is gone. Magix flashed and forced to fall back. As Zontix is sent to the front lines. He'll play behind that smoke. It clears to reveal him. And the AK-47 Dar de cine a dat avea? Ah, lol, au două avea, nevermind. He gets this out of the smoke. And this deagle looking to break them apart. And Donk, oh, so close. One more bullet and he had it, but he's got the AK. And Donk, despite everything being thrown at him, the AK-47 is picked up and swiping away Astralis. You cannot stop him despite the weak weaponry. Donk. That's pretty crazy. Nice, guys. I killed them default. Donk slides right into the Nice. smoke that's blown open where one of his teammates just went down. Nice, Astralis guys. not expecting Default it. round. The Default round. AK-47 out of bullets and takes complete advantage. Nice, Dude, they have guys. 5 Astralis players coming into B. Default round. He's just gaming. He's just improvising as it goes. Gets the kill, swipes up the AK-47 off the ground as he disappears into the smoke and pops back out a moment later. That's Astralis' first taste of the real Donk. Ce antistratii faci la Done well asta? at dealing with him, but he's found a different way. He's found a way to adapt in that specific round. And Astralis call a timeout. Ce antistratii faci la asta? It's really interesting watching A, Astralis. vă știu noroc că ai să adaptat să rămână, dar ce antistratii faci la asta? Let's put pressure on him. This applying Stop pressure. caring about this entire story about how strong of a player he is. They've gone at him directly in 2 different gun rounds already. Looking for the fight. This time he comes out on top with the deagle. Question is bought him a little bit of time, but he still comes out on top. Yeah, question is when will he force them to change that up a little bit? Nice, guys. Thank you for Might be the flash, first guys. glimpse of it, but we head into round 10. Ok. Astralis had a timeout. They've come A into făcut this ăsta anterior with decât a pus teren rifles tot across meciul the să moară board. Jana. We didn't really see Device do much when the AWP came out. So maybe just sticking with the 5 rifles is the better call here for Astralis. Obviously forced to it with limited money this time. Da, acum s-au întors pe au zis că la bea acolo, da. Stair gets up short completely, but Zontix stops him from taking a step further. Yeah, good timing on the nade as well. I think it distracted and slowed Stair down at the explosion. Even a follow-up dink onto Device is no fun. So Device is going to check out some utility, try and keep Da, i-a dat information that Stair can shopper, au gather zis at a shopper, i-a dat minimum. shopper flash-ul ăla, băga la bala, Move across the map back towards the i-a băgat pe ăsta la bala, mă. Magix is waiting as the anchor this time. Yeah, Boris on B. Tosses out utility onto the stairway to stop Astralis feeling comfortable. But he's drained his belt. He just has a smoke left. He changes his position to play a little bit more passively. Yeah, but he can't make much of the boost. He'll drop down. Re-attempting another boost here, Astralis. They don't see much inside of that B-bomb site. Se bagă prin smoke, îi ține. Donk plays construction, now being called back by Magix, flashes up. Magix lands that headshot, now Donk Hai is să pulled vezi ce down vin to flash-urile acum, generators. sau nu au Astralis flash stay ăștia. committed Au towards avut the un flash B-bomb atât. site. Utility falls on the left side of the generator from Donk and Shiro's POV, and that second filters in. Does Donk want to get aggressive? He does, and oh, he lands one before being traded out by BlameF. Astralis down a player, 20 seconds left. Device leaps towards the site, bomb plant trying to come in, defended by BlameF. Zontix had a chance to deny it all, but BlameF is in the clutch now. He's got 9 health, no utility, and they know he can't have gone far. So they've got eyes on this. Smoke onto that defuse. The tap will force BlameF to start to spam. Team Spirit aren't committing to the defuse just yet, and BlameF needs to be careful. He doesn't fall off the map. Team Spirit sticking it now around that corner, and BlameF can't get there. Can't get the angle, and so has to stomach a round loss. Yeah, admirable attempt to not Cum i-a tras Gustavul ăla, ești nebun la mișto. Keeping the money a little bit limited, but BlameF never had a real chance in that 1v2. Had to play it very, very safe with a low HP. So much time on the clock. And just that, I mean, all of these different thrusts into the B bomb site by Astralis, they just kind of get whittled down. Team Spirit grab one, second thrust comes, they grab another one, third comes, another player from Astralis is taken down. So hard to break in clean. Cred că după stream-ul ăsta l-a luat cel mai mult pe chopper ăsta, ce ai? Normal că îl joacă toți, îi dau flash-ul și îl apără și ăștia, că dacă l-ai pus în situație să tragă, înseamnă că nu-i mai iartă, ia câte 2-3 cu el, adică e normal să toți să fie pregătiți să-i dea cu un flash lui vărul. Round 11. Mi se pare că ăștia au flash-urile alea pe care așa îi le dau ori așa dacă face Shiro vreun pic, în rest le țin pentru Donk. Ce vrei? E grav vărul.
Donk uncomfortable. But it really did come down to that one round where he improvises that has kind of thrown the money into disarray for Astralis, and they haven't been able to stick to that game plan. Yeah, it's been I mean, that round, this half could be obviously completely different. Brilliant round. Nu că a vrut Chopper la SF. Nu știu dacă era. Nu cred, era Chopper la Forze atunci la SF când am jucat eu, nu cred. Sau era, nu mai știu. Lost a player in that first fight and also forced the op further back in mid. A piece of information starved away from Team Spirit. Astralis now set their sights on the A ramp instead. Nu, cred mă, nu, erau alții Forze, erau alții parcă la Forze. Era Chopper la ei. Mă. Generally dishing out a lot of damage through the wallbang spam and not often getting caught. Era atunci în finala la SF când au bătut Rusia? So Astralis have skirmished middle, they've skirmished top ramp. Waterfall smoke dropped for Team Spirit, and Astralis still with a minute left. Sending that bomb back to B. Set up here, Shiro with the AWP over on that B bomb site. Nu, era Algeria și Face, cred, de-aia zic, nu era. Smoke-ul la rampă, l-am pus și eu pe videoclipul ăla de smoke-uri, dar nu vă uitați la el. Normal că vi se pare savant. E simplu rău smoke-ul la rampă. Smoke-ul ăla pe care l-a dat ăsta acum, l-am pus și eu în clipul cu smoke-ul. Done. Blame F grabs one more, and here comes the retake. Yeah, Magic's close by, sees one out towards Tetris, realizes he hasn't got that kill, so waits on Chopper to come in on this retake. This is quite the pairing when put together, and that's exactly what they can do. Chopper and Magic's retake the bomb site in a 2 versus 3 against Astralis, and Team Spirit will have 6 rounds as they take a small lead. Nu mă deranjează Bobo, eu de obicei mă joc default, adică n-am treabă cu Bobo. Cât e scorul ăla ăștia la Vitality, mă, chat? Mamă, 12-3, Zivo are 23 cu 6. Hai de capul meu. It's giving the avenue to Astralis to at least get into the bomb site on rounds like that, where they have mostly Tech 9s and they have AK-47s, especially considering the shot from Shiro. 23 cu 6, Zivo, bă. But Team Spirit's just saying, let's just not lose players before we have a chance at retaking. Let's play it passively, pick 1 or 2 off, and trust ourselves to retake the bomb site. Oh, quicker again. Device looking to bring down Donk. Doesn't overextend around the corner. Device is going to have to deal with utility being thrown above his head. And Donk, despite hearing the AWP, is still confident to stick around in a more advanced position, but punished for that. There's a humbling experience. Device brings him out of the round. Now Magix must step up. Throws a smoke down for extra cover, and Astralis pull out after that first kill. Yeah, without Yabi, they don't want to progress forward. He was in a great position to get a jump on it and didn't expect Magix to take the swing after the fact when he drops into the fire. And now they have a decision to make. Do they kind of wait and stall this round out and just head back to the B bomb site, or do they want to investigate this ramp? I think they feel like they have to put a little bit of pressure elsewhere so that Spirit doesn't get a read. Samor de nu pare 6 Zivo ăsta dacă joacă așa la 2-0 să termine cu rating 2. First fight's going to come his way. Goes out. It's one on blame. Swing from Zontix. Nets nothing. So Magix and Shiro must try and pull this round off in a 2v3. Last round of the first half. Shiro this time will not miss. Puts it right through the chest of Stair, pulled back by the rifle, and Shiro will shut down Astralis to give a 7th round at the half. Sunt bine, Spirit. Because of that aggressive defense. Sunt bine rău, Spirit, aici. Dacă Astralis ne-au pistoalele, terminat, e bun. Dacă mă duc la hotel la puțin, după ce terminăm meciul, crezi că i-a pe băieți la intrare? Ana mea, nu știu. Nu știu, depinde, habar am. Majoritatea care au stat pe la hotel acolo au făcut poze cu jucătorii, dar nu poți să știi cât ies în cameră, când nu ies în cameră. The start was perfect. They found all of the win conditions to get a good start. Pistol in the conversion. Just such as the power of Spirit at the moment, playing so well as a team. Solid retakes at the B bomb site when it's needed, and they found a way to Chat, o să postez TikTok cu Simple la Falcons. Bine, am vorbit deja 20 minute despre el.
I think this is a perfect half to display that it's not all about Donk. Mi se pare că aveam tricoul pregătit frumos, dar urât că nu mi l-ați trimis și a trebuit să pun story despre adevărata fața echipei Nexus. You would say two of the weakest performers when it comes to just sheer fragging ability of Donk and Magix. They were able to pull off such a well put together retake. Dumnezeu mă, e rău de tot. I'm really curious to see how this round plays out for Team Spirit and Doamne, for Donk doamne, specifically. Just because, like, one of the most fascinating things is he's kind of doing this as a guy who likes to take, you know, entry fragging positions and roles and taking in, you know, initial contacts at times. Vertigo's a map. It can be hard sometimes to find clean fights on that with all the utility that's going to be down. So I'm interested to see the way he works at ramp, see how he works, you know, B stairs if he heads in that direction. Well, Flash is ready for Device to unleash Stare and Blame F. Flash goes out. Here's the swing into the jewel. It's Zontix that falls first. And Stare is sticking around. He's going for more, and a second lands onto the head of Donk this time. Astralis are looking beastly in the pistols, in particular Stare. And Shiro must step up. Two headshots in the P250. Now Astralis stick together, looking to engage him in disadvantageous positions for Shiro, and Yabi puts one right between the eye. What a disgusting round from Stare. Those are not easy fights to win with the USB against the Glocks, and that is so beautifully done. And it would be a little easier if you had the distraction of Blame F, but Blame F wasn't exactly peeking from sandbags. They had the initial fight, and then Blame F stayed behind the sandbags and Stare had to fight this on his own for a decent amount of time. Yeah, Blame F is dropping the smoke. He had a decoy in his position. That's a beautiful triple kill from Stare. Now 13-8. Leading the entire server is Stare. So no bomb plant for Team Spirit. Usually so good on pistols. You've seen that earlier today. De pistoale Astralis, atenție. Not going to win a single pistol here on Vertigo. So you don't have a force buy either. Astralis once again given the perfect conditions to start off a good half. I like the Vertigo's the map that Astralis have got here. It feels like you force Team Spirit into sort of a tactical engagement. Well, yeah, and it's like that's why I was so interested. Yeah, nicely done. That's why I'm so interested to see what this half is going to look like for Spirit and Donk. It's just from like a philosophical perspective, forcing someone like Donk to take fights where you don't have a whole lot of space due to Molotovs, due to nades and flashbangs and smokes. It just could be interesting. And it's a map that Spirit haven't played a whole lot recently. One map recorded on HLTV in the last 3 months. Great option for Astralis to find themselves dueling on. Echipele din restul luminului la rămură. Ba da, există un rămură în Asia, există un rămură în America și unul în America. Nu mai știu unde, undeva. Nu, de fapt în America. În toată America și unul în Asia. Au și de acolo, dar se duc mai puține echipe. Na. E mai complicat acolo. E tot Swiss, dar e alt sistem și se duc mai puține echipe, adică nu se duc 8 și 8 de acolo, se duc, nu știu, 5 din America, o chestie de asta. That was a game going on in the other stream. Zahu has had one hell of a day. He's had one hell of a day indeed. 25-6 in a 13-3 victory over Heroic Revenge from Katowice in multiple ways. Device blinded, held behind the sandbags. Was he spotted by Donk? I don't think so. Donk is dead regardless. Device beats out on the second kill. And Team Spirit do not break through the initial wave of defense. And Device throws down the smoke for extra cover. He's got plenty of teammates around him too. And Team Spirit not getting any of these trades. None of these fights going their way, and they're receiving damage from utility. It's brutal. And Yabi's got a solid push as well. He'll play this smart. Doesn't try and close the gap and go for kills on this flank, just keeping them locked in. Dacă bate Astralis mișcăm cu Linkuri, da, așa pare. And Device is in a safe position. There's no Molotovs for this. Plenty of safety and plenty of teammates around him. With 42 seconds on the clock, I don't think Spirit have any real options. Back to the B bomb site, but Yabi's so pushed up, even if you get this kill clean, plenty of time for Astralis to rotate, so Spirit's just looking for the escape route to save the weapons. The question you posed just last round was, you're interested to see how the T-side's going to go for Donk. You know, a player that likes to get in front of the attack. So far, the first gun round did not go very well. You know, he's first up the ramp. Ziva rating 2.7 la rămărând 2 hărți, dar mă, e rău de tot ceva. Ce joacă Ziva acum e... Bine, și Vitality ăștia, îți dai seama că le-au dat aia duși rece la Katowice. Spuneți-vă că Vitality au ieșit ultimul la Katowice. Direct duși rece, îți dai seama, oamenii... doing a good job today, making it uncomfortable for Donk in particular. And they now lead the way, 8-7.
Not a lot of money for Team Spirit. Not able to get the bomb down yet in this second Cred că e dat arma lui When you think about like how this lui switch Dong să system moră. works too, like if Astralis is Uite, i-a able dat to arma take lui a Dong, victory in vedeți? this best of one, you never have to play Spirit again. Uitați-vă, Like, you Magis că take one of ăsta those teams in the are group, $0, smoke, armură și a dat arma lui Dong, vedeți? Vedeți? Regele, ești bun ce e. Last time Halley can have his say in regulation. Yeah, trying to get over some early hiccups here on Vertigo. And if you're Astralis and you end today 2-0 and head into the progression best of threes, you're going to be feeling amazing because you didn't win a map in Katowice. You take down Spirit, the most difficult team to currently combat against. You gotta feel like you can beat anybody in that best of three and get through to the major in Copenhagen. Forțat, ok. Relieve some of that pressure, relieve some of that stress the Astralis have been under. Și ăsta se ține de AWP. So this is what Team Spirit have to play with, Jason. Galil's Ăla e pe Dong la fantasy, da. Pretty heavy investment. Let's see what they can do with it. It's everything they had. Shiro's saving a little bit of money for an op, but yeah, this is, yeah, I guess you're right. Full investment basically outside of Shiro. And it's going to open up quiet, not fast paced, not running into any nades. You don't want to walk into the trap that Astralis have set early in the round. That smoke down ramp and creating a little bit of pressure. Singurul care îi place de Star Wars ca jucători. Ca jucători în games, sunt jucători foarte buni. Ca personalități și ca artișeri. Ia vedeți flash-ul ăsta. And those Molotovs are going to pull a third player over. Device with the op now going to get into position. Lol, Magis că ăla în cazul în care se băgau ăștia peste ei, ținea counter flash dacă e posibil așa ceva. Smokes are up as well to deny vision, make it a little bit awkward entering the bomb site. And Chopper is just getting chunked down. Mamă, l-a sus pe blame pe ăla. Avea două nade-uri la default și le-a dat lui Chopper la direct. Am mai văzut combo ăla la cineva. Mamă. Are direct point de acolo și când dau ăștia smoke-ul de aproape din rampă, două nade-uri direct. Discourage a bomb plant, and now there's some aggression. Now the fights begin, and Yabi is getting set up to go through short. The MP9 looking to unleash hell upon these low HP players, and Team Spirit don't even get around the corner. Yabi can hear them right in front of him and assassinates two with the MP9. Astralis controlling the game, controlling Team Spirit. And this is a classic way for Astralis to do it when you think of the history of the Da, la Xantares, da, la Xantares, da. Bun combo, ce ai? 41, 42 cu 7 are pe City Side Zivu. Păi da, mă, că Pătero a jucat 7 runde în 2 meciuri. And Donk's just sitting there wondering, this is what it's like. Just on the receiving end, they've been getting stalled out. No one's giving them fights. And there's no money because, like you said last round, Shiro was the only player to save a little bit of cash. Everybody else fully invested, so Tech 9s and Deagles it is. Astralis are going to be reaching 10 rounds. Da, mă, zi voi regele, ce aveți? Dar vezi că bun veto-ul lui Astralis, adică nu se aștepta lumea să-i bage pe Spirit pe Vertigo. Device is here as well. He's everywhere. Dar și ăștia sunt toți on point meciul ăsta, Astralis. Set piece coming in soon. Îți dai seama ce ar fi Astralis, echipă locală în Danemarca, faulul, show de pe lume. Și cred că ar vrea să treacă și 3-0 ca să fie direct pe scenă. Device readies his peak, even while blinded, connects the shot perfectly onto Chopper. Donk has climbed over the wood, but is now stuck in the cubby. His teammates coming up the ramp now. Yabi only manages one. There's still a bit of space for Spirit to play with, but that has shrunk completely. Astralis make the rotation over, and they destroy Team Spirit's play. Yeah, they spot one player over to the left, and it's just Molly, nade, all the utility flies in, and Spirits are high. Mai feriți la Astralis că joacă mondial, ești de bun. High fives all around, and Spirit at the moment is stuck. Este upset pe dacă bat. Pe aveau cotă 5 Astralis, cum să nu fie upset, ce ai? But the guns come back out. Nu știu dacă e GG, dar dominant Astralis până acum. Stai să vedem că acum o bai ca lumea cu AWP, cu toate astea, știi? Ăsta e cel mai bun bai de acum, până acum, adică au AWP, au toate astea, hai să vedem. Dar uite bani ce au Astralis, adică... Was Movistar coy back in the online qualifiers?
for the RMR. It's been just a purple patch Cel mai here țipă for Dong. Team Spirit, just getting through every team that has come up against them. Astralis could be the first team to do it on LAN, where it really matters. Well, KG right now for Team Spirit. Astralis not giving them any opportunities. They know they have to play a perfect game. And so far, it has been exactly that on the CT side. Team Spirit now coming up with 3 players at bottom B. Yabby will detect this early on. There's the foot showing. Yabby falls off. I don't think he intended it, but he'll be okay with it. He's done damage, he's got information, and he's got out safely. Mamă, ce bine s-a pitit Team ăsta. Spirit forced into this. Ce bine s-a Only pitit one player share here. ăsta. Everyone from Astralis hustled and rotated over. They've got mollies for Stair 2. Utility shoot clear off the sandbox. Stair decides to peek instantly. Chopper down again. Stair still alive. Utility forcing him into the open now, and Shiro will be the player to connect the kill that brings him out of the round. 4v4, 20 seconds left. Grenades once again, ready to take out the planter. And Zontix, he fakes it. Even with limited time, he knows the utility's likely. Mamă, dacă te dau nade ăsta, se schimba runda, ești nebun. Comes off the plant for just a moment, then goes back to it. Astralis have to play a retake up against Spirit in the 4v4. Spirit baited out all their utility at the B bomb site. I don't think Astralis has anything to actually go for this with any real strength. One smoke, that's it. That's all they've got. Do they stay committed here, Astralis? They go past the AWP. It rings out. They know that Shiro is taking position at sandbags. Smoke is deployed towards the bomb. It's Donk on a double magic stepping up, and Shiro will close. Team Spirit finally break through and get a T round win. Yeah, well, those are the cleanest fights Donk's got in like 4 or 5 rounds, and you can see what he does with it when he has the opportunity. Beautiful double kill, but you got to say, Supărat Donk sau? Un pic supărat Donk sau mi s-a părut mie? Mamă, chat, mersi frumos pentru 7000 de like-uri, să rămână mult de tot. Să rămână rău de tot, am început forță cu 7000 de like-uri. But they had nothing left for the retaker to slow down this A-hit. E default? Oh, shit. Poate e default, chat. Face Dong 19, dacă se mai joacă un pic, face. Being put out by Astralis. Shiro attempts to crack open any player that would decide to peek off the crane, but Astralis are passive on ramp. It's the big setup here that could be devastating if Spirit were around the corner. The Tower of Terror has now been dismantled as Stown runs over to the elevator at the wrong time. Magix is going to hear these steps. He's going to hear that defense making some changes. Mamă, ce fac ăștia, presiune A, presiune B. I'm surprised so much noise was made by Astralis. Oh, Yabby's got a job and a half. Oh, Shadow betrays him. Magic sends him to the A Shadow dat de round. gol umbra, bă. Cel pe device și a tras lui Donk. Regele. 4v4, a minute left to try and pause here. Zontix making a play into B. Device is so low, and he's got to worry about CT and the site in front of him. It's a good shot on Zontix. He knows Chopper's surely inside of the site, and Stown's come over to try and help his AWPer out. But Device is on an island, and he's about to be Ce le faci, Device, mâncați-aș. Cât de bine poți să joci, voi, frate, voi. Cât de bine poți să joci, Device. On a step forward, and Astralis answer back immediately. New generation meet old generation. That is a disgusting sequence from Device with low HP. Snaps over to Donk on the flank. He had no business winning that. But the low health and grabbing 2 more is something special that few players can provide. Uite umbra asta de la proiectorul ăla din bază, ești nebun, l-a băgat la bala pe Yabi. And that's after an absolute disaster of giving up mid control. Spirit finding the perfect timing to get through. That's a little bit of a mistake from the Astralis defense. Ala vechea lui Brad Pitt. Stack. One to elevator, one to Guardian, and that's all the information Spirit wanted. Numărul 1 pe AWP? Nu, ce aveți? A avut concursul Device, dar e bun rău oricum. They're coming towards B with numbers again. Mamă, 2 aici, fii standing in the atent. position that Yabby held in the previous round. Mamă, rând asta și-a The bătut. difference is Yabby's down below. This is a setup designed to deal with the threat of 3 players, but they can't get a single kill. Zontix and Donk eradicate the first wave of defense, and now the push is in. Donk burning 3 health, and he's still fighting. He's still confident.
Oh, Maniac, he goes forward, still going forward. His teammate Chopper is the one that brings him down. Ce a zis Chopper? Stai, copile! Unde te duci? Unde te duci, copile? Omul s-a dus turbo, nu mai putea, ești nebun, nu mai... Oh, s-o dea cu ei. Știi când îți dă părintele cât o palmă peste ceafă că ești prea agitat? Asta a fost palma, chat. And good read from Team Spirit to just keep your foot on the throttle after the fact. Mamă. That setup looks sick between Stown and Yabby. You don't really use feet on throttles, do you? It's more foot on the pedal. Foot on the pedal. Throttle, I suppose, works. Stai donk. He certainly slammed it down. I thought Stown and Yabby were at least confirmed at a minimum a kill if things went badly. But it went terribly. Oricum, dacă te uiți la scoruri aici, că-i bat rău de tot Astralis, dar nu e chiar așa. Yeah, that's one way to do it. That's all I've got for that one. But however, that makes this an interesting affair moving forward. That's a huge win for Spirit. That's a timely win. Even though weapons are saved, you're going to start shooting into that money, although it's still very strong for Astralis. Yeah, it's still very good. Nu poate să dea mod domn cu pumnul în masă. Terminați-vă cu astea că dădea pumișoară în masă sau așa. Nu poate să dea în masă, că dacă dă în masă, a plecat direct. Ce aveți, ești nebun. Left to the in-game leaders. Blame F against Chopper. Cum să... It's very encouraging to see Astralis playing this well against Spirit, especially because of the results in Katowice. We got a little worried just for a moment. And it's great to see Astralis bringing the fight. They have so much firepower inside of this team. If it all clicks together, this could be a really fun Astralis team for the year. Oh, there should be a lot of excitement about this Astralis team. That's a very cool composition of players. Especially with a lot of the Danes going out of the tournament already. You know, we won't see Zonic, we won't see Magisk or Snappy at the major in Copenhagen. Donk, oh, he's got good timing here. Blame F trying to run back. Blame F absolutely bulldozers his way through Donk. Sure, we'll give him that one. We'll let him have it. Oh, man. That one stings. Opening kill for Astralis in a 5-on-4. I-au dat smoke-ul la șmecherul șters să bage acolo. Au luat info, se duc B. Team Spirit not staying committed in towards ramp. They're going back over to the B bomb side. Astralis peeking down ramp will gather info on that, and the bomb in possession of Magic's. Au luat ce bine, au răspuns ce ești nebun. Yabby will transition a little closer into the site. He wants to get across to quad. Smoke fades. They spot him go in that. Now he's under so much pressure, especially because Device is dead. That was his support network. And Zontix just takes both of the B defenders out. Chopper follows up. Atenție. And Astralis, even though they had the early warning system, even though they had the rotations ready, it doesn't matter. Eu cred că totul e de la poza aia, bă, chat, bă. De la poza aia, dar a făcut o blame cu Donk. I-a zis blame după poza aia. Te spar cu metre. They lose Donk early and convert a 4v5. Vă zic eu de la aia. Da, aici erau bine rău, știau că vin B, știau că alea, dar au greșit timing-ul cumva, nu știu, s-a apucat ăla să apese prin smoke. Stare had cleared the entire A ramp. They knew it was going to fall back and be a B hit and just could not get set up in time. Poza ai făcut la bedroom Dacia, ok. And Spirit's finding ways now to overcome this whole concept of like utility in their face when they're trying to take fights. They're doing a really good job of like slowing things down, waiting for some of the utility to get spent, backing away from the initial contact, going elsewhere after Astralis has used some counter nades. Bă, în primul rând, Zivu a fost anul trecut locul 1, dacă ai de locul 2, dacă este unul după ranking, este Monesi, iar locul 3 a fost Sampaios anul trecut. Simple e al 5-lea, că Device a fost înaintea lui. Adică ne comparăm forma actuală și ce știm, adică mă rog, pe Simple de ce luăm în discuție, că nu s-a jucat CS2, adică... Nu știu, zic, a avut rezultate mixte vărul Device așa, dar e bun, adică... Tot cred că o să prindă top 20 anul ăsta. Să vedem dacă are loc de fraguri după băieții ăștia, că... Are 1.12. E ok, nu e foc față de ce făcea el înainte 1.20-uri și de alea, dar tot e bine. Nu știu ce să zic, mi se pare mai... Poate nu e neapărat de referință meciul ăsta, dar... Parcă mi se pare mai bun Shiro. Nu știu.
Could create some space here for Team Spirit. Running back to that spot now is Yabby, but they're already up. Oh, he nearly gets caught. He's lost a lot of his health here, Yabby, and he's under a lot of pressure. Has to deploy smoke to stay alive. Grenades go upon him, and he's blown away. Now panic stations for Astralis to try and get back to this B-bomb site because Team Spirit smelled blood in the water, and they're swimming towards the B-bomb site with absolute fury. Devices forced away by the Molotov from construction, and they're forced into the save call. Their money was on the line, and N-am ok, bat și fără donk ăștia, nu mai suferiți. That stack that Astralis has tried to pull off has betrayed them twice. Previously, they busted it up and ran away, and Team Spirit attacked middle when they heard the footsteps. They have found the perfect timing. This time, Yabby gets into the B-bomb late because they execute that stack, and Team Spirit's just challenging with two. Zontix is just Ziceați voi, domne, dacă nu joacă Donk, uite că e 11-11 cu Astralis și Donk nu joacă. Și dacă e să calculezi fragurile, vreo 3 au fost la Echo, full Echo. And it's turned into a weakness late on in this map. Astralis has let their grip slip down the stretch. And Spirit's taken full advantage. Mersi Urs, Darius, Ștefan, Ionica, Xeno, mersi de follow. Oh, ce rate devices. Mamă, Echo aici, 12-11. Atenție mare aici, atenție mare aici, că Prime position să câștige Spirit. They say that if you're going to take a shot at the king, you best not miss. Well, they did not account for the current prince of Counter-Strike. This is Team Spirit being so difficult to put away. And it's cool seeing them. You know, one thing we didn't really get to see in Katowice is Spirit challenged. You know, they ran over so much of their opposition. This is a map they've had to come back in. And it all started, I think, the last round. Ce bani aveau, da. De greu pe Counter, ai pierdut o rundă, două, au plecat banii ce ai. After that, Spirit was just like, nah, we're done. No more. E groasă. And it's been openings from Zontix. It's been strategic calls from Chopper. It hasn't just been the donk show. De fapt. And quietly gonna move up and progress and pounce at the base of the ramp, not giving away the game, not letting any utility that might be present for Astralis be placed perfectly. Yeah, the hero rifle of Stab. It's got its first kill. Oh, but he's blasted out again. Great grenades from Team Spirit in back-to-back rounds. Few of their own here, Astralis. They send him towards default. Shiro plants the bomb. He had 100 health and was only one grenade, so not like it was going to deny the plant. Team Spirit will not be denied. They head up to 12. Second grenade is available. Hand of Blame F. Probably would have been better used earlier in the round. Now, not all that impactful. Maybe it will stop Shiro from getting away alive. The bomb goes off, but the kill stepped up for Zontix. They don't read him being in that cubby. And the swing out for Magix, he will fall. Molotov to confirm the round here for Chopper. Don't let them defuse, and they'll line them up. 12-11. Team Spirit, despite being behind for most of this game, they have come through and are now ahead. And Astralis has one chance. They had such a game plan early, such a great game plan early on, and really in both halves. And it's just in the later stages of the half that Spirit has adapted well enough to overcome it. We haven't seen that same level of adaptation from Astralis, and they've got one chance to put everything together throughout this half to take this into overtime. Can they do it? Light on nades as well. Bonus rounds. Light on nades and no kit. They're fighting off the top of Crane. Zontix receives the brunt of the initial damage. And Spirit want nothing to do with this ramp fight. They found success at B a couple of times in this half, and they're going there again. They want to close this map out with a B play. Yeah, Astralis hasn't ever been able to shift a third player over really to that B bomb site to help out a whole lot. Stown should be calling for help. He does have a smoke to extinguish any Molotovs. This is a heavy, heavy execute. And Stown is feeling the pressure come down upon him. Yabby's rotated over. Stown yet to take a fight, yet to be detected. And Spirit are held behind the smoke grenade. They've thrown everything they had in this round. Spirit have to stay committed to the B bomb site. Mai au un smoke și un molo, ce poate să facă Astralis. Dar nici ăștia nu mai au acum, văd.
Ar merge un overtime chat. Mamă, double bait aici. Mamă, double bait, double bait, double bait, double bait, double bait, double bait. The secret weapon of Astralis ready to pounce right onto two. Starrett brings down a couple. Stown eradicates them and Shiro into the clutch. This could be a 1v3 to close it out right now. And it's BlameF left on the other side. Shiro's wondering where he's gone, but it's BlameF on construction. There's still time to stay composed here for Shiro. He'll tap in the middle of the bomb site. He'll go for the shot through the smoke. He knows exactly where BlameF has gone. And Shiro now realizes he has to switch out to the AK. Ran out of ammo in the AWP. He goes aggressive. He's taking the fight to BlameF. But is he going to read it? BlameF has stayed passive. He hasn't gone inside of the smoke. And now with limited time, Shiro has to stick it, has to go for it. And now he has to go for the kill. Doamne. Shiro right at the end. Spirit do not fall to Astralis. It was such a sick best of one. But Spirit stay undefeated on land over this month. Wow, and nu they pot will să take cred. Astralis out 2-0 record to round out day one of the EU RMR Group B. When it felt like Astralis finally was able to defend that B bomb site, Shiro rips their heart out with the 1v3. That is a freakish clutch. Great display, and it's Spirit going 2-0. What even? Bă, și cât de bine a jucat, ești nebun. BlameF ăsta n-a greșit cu nimic, a stat, a simțit toate fake-urile. Și cumva a mai făcut ăsta fake la 8 secunde încă o dată, ești nebun. Doamne. Wow, incredibil. Dong 095, o aștept. Shiro regele ești de bun. Ce 1 million player, ce? Sunt 1 milion de jucători? Ah, 1 million player, gen că au dat 1 milion pe el? Ah, am înțeles, am înțeles. Da, să vedem meciurile, chat. Deci, mâine avem așa, Team Vitality cu Cloud9 la 2-0, Team Spirit cu Mouse la 2-0, avem Apex cu Monte, Ecstatic OG, Astralis Heroic, mamă, Astralis Heroic, GamerLegion cu ENS și la 0-2 avem Pera Esports cu Prizi și Guild Eagles cu Nexus. Nu știu exact programul, dar vă anunț oricum pe Instagram, oricum intrăm de la, mâine începe de la 1, adică începem, avem 1-1-urile, adică mâine începem cu meciurile de 1-1, că-s best of 1, deci oricum ne vedem de la ora 1 mâine. La 1, 1 la 2 și după care o să avem câte unul de calificare și unul de eliminare de la fiecare oră. Adică nu vă faceți probleme. Da, pentru Nexus e ultima șansă, dacă pierd aici, din păcate vor fi eliminați. Adică de aici au best of 3 și trebuie să bată în continuu. Vreau să fie ca Diana Heroic, pana mea. Mamă, că 60 de abonați facem 256.000, let's go. Când postez tot cu Simple la Falcons, acum l-am primit. Îl postez imediat după ce închid live-ul, bine? Boys, vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine pe acest live stream. Sper că v-ați simțit bine, sper că v-a plăcut și că v-ați simțit bine în această minunată zi. A fost o zi ok. Hai că vă dă românul drumul la live. Vă las pe live-ul lui românul, bine? Vă pup. Închid live-ul și de aici o să vă trimite direct la românul pe live. Ne vedem mâine la ora 1. Meciuri, nu s-a decis nimic. Mâine se joacă în continuare. Vă pup. Mersi frumos pe toată scena de astăzi, pe toate like-urile și donațiile și ne vedem mâine de la ora 1. V-am pupat. Seara frumoasă, să aveți săptămâna minunată în continuare.